Este. Vino la un live, hai fratele meu, ne distrăm mereu, dau drumul la braul, talent și cu tupeu. Hai la live, hai fratele meu, ne distrăm mereu, deschidem broștatul cu talent și cu tupeu. Se ascund câinii, cheamă hinghiere prin toate bușurile bul, Roza și cu Shelly îi găsesc, îi sperii și cum să mai facem win. Când la trofee înalte toată lumea face timp, da mă știi, sunt Madalin, fac win și din imposibil, nu mă văd fraierii când sunt cu Leon, sunt invizibil, ăștia-s loco. Facem piese despre brawler, spunem totul, vreau și o chitară gen cum are Poco, sau două pistoale cum le ține Colt bro, explodez de nervi ca racheta lui Brock bro, mă duc drept ca săgeata lui Bob bro, câștig soto, câștig soto. Vino la un live, hai fratele meu, ne distrăm mereu, dau drumul la braul, talent și cu tupeu. Hai la live, hai fratele meu, ne distrăm mereu, deschidem broștatul cu talent și cu tupeu. Pe o bară se afla o cioară, au, ghici cine e grau. Comunitatea să se adune, să dea like, să bubuie YouTube-ul cum bubuie Dynamite. Hai fraților, veniți aici pe live la Madalin, dați like, share, subscribe, loot, donații și stai așa, cred că tună. Aha. Începe ploaia, scoate umbrela ca Piper, am trofee multe și star power, sunt fighter. Pam, pararam, pam, e o grăsană, dar ne ajută cu kilo, deci nu e o povară. Barley aruncă cu sticlele, mă simt ca în bar, mă electrocute și îmi vin cum face car. Sunt un pirat de real, bam, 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 mare cu un ciocan în mână și le dau ca Fran. Dacă te crezi bun, hai să dăm un match, te aștept vino, o să te încarc cu pumni exact ca el Primo. Și mai am ceva de zis, bro, trăiește echipa și când e nevoie scoate ursul din tine ca Nita. Ei, vino la un live, hai fratele meu, ne distrăm mereu. Let's go, bro! Finalele mondiale încep chiar acum! Bine, în 21 de minute, deci de asta nici nu ne-am grăbit. Nu ne-am grăbit pentru că de asta am vrut ca să dau drumul mai devreme, că poate mai există vreo întârziere, mai una alta, până vorbim, până mai discutăm, până ce m-am speriat. Bro, nu sunteți pregătiți pentru scary. Nu sunteți pregătiți acum, nu știați că e Halloween-ul, că nebunii, bă, dar chiar a trecut Halloween-ul. Mare sărbătoare și asta, ce să mai trece el Crăciunul, dar barem Halloween-ul. Nici nu știi când trec sărbătorile astea, foarte rapid. Dacă stau pe live mai primesc recompense? Ideea este în felul următor și o să vă explic imediat cum stă treaba. Dar să punem și noi chat-ul aici. Salutare, salutare, bine am găsit la un nou live. Live-uri în fiecare zi și mâine și pe mâine vă face live. Ok, hai că funcționează chat-ul. Chestia e în felul următor. Eu vă ajut pe cât se poate de mult cu echipele când apare MVP-ul, cu întrebările care sunt răspunsurile corecte și așa mai departe. Și tu trebuie să stai... Bă, nu te cred că de la cameră o faci așa. Și tu trebuie să stai cu ochii foarte, foarte focusat pe site-ul Event Brostas ca să poți vota, știi? Și să spui echipa și așa mai departe. Sunt curios dacă mai faci. Bă, ești nebun, la cameră o face așa, bro. Ce să-i fac, frate? Eu uite, eu nu-s cu 50 de membri cadou, bro, nici a început live-ul și avem 50 de membri. Scrieți ceva pe chat să aveți norocul ca să luați și voi membru. Vreau să scriu și eu, dar mi se pare că pe contul ăsta am. Respect. Bro, scrieți pe chat acum dacă vreți membru gratis. Te pup, bro, Ionuț. Mamă, trebuie să iau de pe ecran, frate, că o să fie nebunie. Sunt curios dacă camera mai face figuri, dacă mai vibrează așa, bam. E o lume minunată în care vezi Ideea este în felul următor. Trebuie să scot asta de pe ecran, scuze. Mersi mult, Toti, pentru euro 70, mersi fain de tot pentru nație, bro, acolo. O să scot de pe ecran pentru că o să fie nebunie mare, vă dați seama să apară de 50 de ori notificarea asta. O să fie foarte enervantă. Așa că încă vă scrie pe chat acolo cei care primiți membru. În continuare, vreau și eu să iau membru, bro, pe contul ăsta. Respect, vreau și eu pe contul secundar. Hai, bă, YouTube-ule, dă și mie, bă, nu înțeleg care e ideea, mă, cu camera asta, văd că încă mai face figuri. Ok, da, așa se pare. Ce să-i fac eu, mă? O scot din spate și o pun din nou. Dar nu mi-am mai făcut, mă, așa figuri.
Nu înțeleg ideea. Ok, hai că scot pe asta așa, o scot și pe asta aici așa. E ceva care interferează cu siguranță, bro. Știu că nu se vede deocamdată. Ceva care interferează cumva de face chestia asta. Dar nu știu de la ce poate să fie. Mă uităm puțin așa să vedem dacă cum aș fi revenit. Cred că s-au dat toți membrii, nu? Cei care ați prins? Da, face la fel. Nu știu ce să-i zic, ce să-i fac. De ce ar face așa? Nu pot să-mi dau seama. S-ar putea încă o chestie să fie o problemă de aici. Mai bag o fisă? Da, așa că mai bag o fisă, eu. Mai bag o fisă eu aici. Te pup, Ionuțule, mersi încă o dată pentru 50 de membri. Mai facem o nebunie așa. Bam, scoatem camera, bun, o punem aici așa, țaca-paca. Așa, ia să vedem acum dacă mai face figuri. Că s-ar putea să interfereze cu micmocul. Să fie camera și colo și colo, ca să facă chestia asta. Dacă face la fel, n-am ce să fac. O să încerc să fac live și pe Mimoc, dar s-ar putea să fie probleme, pentru că acolo îți detectează automat când reacționezi la ceva. Gata, mă, cred că și-a revenit. O, cred că mai face chestia așa, bam. E ok? Cred că făcea până acum dacă era. Bun, e perfect, bro. Să bubuie chat-ul, gata, cred că s-au dat membrii. Dați și voi acolo un like, vă rog din suflet dacă se poate. Un like castravecioso. Bun, și acum dăm drumul la asta și să vedem dacă va face la fel aici, dacă o punem. Și conectăm noi asta aici. O să dăm drumul și pe Mimov la live, dar nu cred că o să... Uite, vezi? Da. Exact. Dar n-are nicio legătură, pentru că eu am băgat-o pe asta, cealaltă. Și acum n-ar mai trebui ca să mai facă asta. Ba da, tot faci. Bă, ce power, bă, băiatule, bă. Uite. Ce ai, bă, tu ai turbat? Doamne, bă, ce problemele n-ai, bă. Hai, mă, că scoatem din nou și punem din nou. Aoleu. Am reușit să fac gol 300. Aia zic, broadă. Ia, mă, acum face la fel. Că de unul sparg. Face la fel, mă, n-am ce să-i fac. Nu îl bag de la webcam. Nu îl bag de la cameră. Ok. O să încerc eu acum să găsesc soluția. Soluția soluției. Pe scena asta face la fel? Aici pare că nu mai faci. Ba da, tot faci. Minunat. Ce pot să mai zic? Bun, ia să vedem. Mai sunt încă 15 minuțele. Știu că aici nu se mai vadă chat-ul, dar nici nu mai contează lucrul acesta. Încă 15 minute până începe, bro. Bă, nu pot să dau full screen. Legendary Star Drop. Mersi mult, Antonia. Aoleu, Antonia, m-ai omorât. Stai că nu am ăsta deschis aici. Ce mai frumos decât să cumperi skin-urile de la campionate cu codul Madalin pe shop au meritat. Așa e. Eu mai am decât W Otis care îmi lipsește. Și ar trebui să îl iau. Eu ultimul face din ce în ce mai rău acum. Ai, mă, bro. Ce e mai frumos decât să cumperi skin-uri de la campionate cu codul Madalin pe shop au meritat din plin? Mersi mult, Antonia. Deci new content. Ia vezi, mă, că ce new content? Care-i faza? Gaba, mersi mult pentru abonare, dați și voi acolo un like să facem 2000 de like-uri rapidos de todos. Rapid de tot. Și să pun și eu chat-ul pentru că nu-l văd. Ia uite, l-avem aici. Îl punem pe ecranul ăsta, mă, ca să-l vedem. Așa, și între timp, ia să facem noi o chestie. Scoatem ăsta. Arată-ne ce ai votat.
Echipele pe care le-am votat sunt acestea. Astea. De asta e că vi le arăt imediat. Mersi mult pentru donație, bro. Aoleu, am făcut sport și Nu a astăzi. venit prima donație. Nu a venit prima donație, dar posibil pentru că le-am oprit ca să... Ia să vedem. Bun, și acum punem web-ul aici. Na, tot la fel face, bă. Nu știu ce are. A luat o razna. Deci SKO, Pioneers, Zeta Division, Humble, Replitotem, SK Gaming, Humble, Zeta Division, Fute Esports, Replitotem, Crazy Raccoon și Eternal Fire. Sunt echipele pe care le-am votat. La mine te vezi bine? Da, mă văd bine, nu este o problemă asta, doar că sacadează puțin așa, se vede pe ecran, bam. Și n-ar trebui să facă chestia asta. Deci nu e normal să se întâmple asta. Uite, vedeți? Bam. Nu știu dacă fac live pe Mimoc. Chiar nu știu. Ce recompense avem? Recompensele le-am arătat pe episodul de astăzi. E un pin animat, star drop, star drop, star drop, star drop și un star drop rank. Și mâine avem până la star drop legendar și după aceea avem hypercharge gratis în ultima zi de finale. Mai sunt 12 minute. Bine, și spune aici. Dacă nu mă uit tot, îmi dă recompensele? Mare parte da, dacă ai dat predict la echipele corecte. Ai pus aiurea SSG, e bună rău? Zici tu? Zici tu că o să-i rupă SSG-ul pe cine? Pe Replitotem? Nu cred. Sau SSG-ul pe Pioneers? Știți care e problema cea mai mare? Că echipele astea nu s-au întâlnit absolut deloc între ele și nu s-au bătut cum ar veni. Deci e posibil să fie surprize și surprize. Acolo pe versiunea lor, pe regiunea lor, ok, s-au bătut cum ar veni. Uite că ce-a revenit asta, nu mai face să cadă din astea. Forță. Forță și finețe. Și dacă pun... A, face la fel. Nu știu dacă fac live pe TikTok pentru că am probleme cu camera. Chiar nu știu. A bine am zis, din donația aia ca ieri din deac boxuri mi-a picat 2 legendare. 2 legendare, cum citește lol. Deci, bine am zis în donația aia că ieri din Deadbox-uri mi-a picat 2 legendare. Felicitări, bro, pe cheia. Chiar mă bucur. Da, uite că a venit aici. Să rămân un respect, ieri din Deadbox-urile mi-a picat Chester și Amber. Încă o legendară și am toți brawlerii. Bine, bă, foarte mult noroc. 0,18% șansă, bro, e noroc imens. Butonul de 1 milion de mult mi-a venit. Dar nu pot să-l pun aici că nu încape mobilă. Mimoc e TikTok, bro, așa-i zic. Am pus pe un cont diferit de al doilea, adică am pus pe primul meci și bate a doua echipă. Ah, da, ai făcut schimburile, corect. E bine și așa. Le-ai pus diferite. Am făcut asta aer maxim pe Kenji, nu e rău. N-ai vrea să participi la o echipă? Eu aș vrea, dar nu sunt atât de competitiv și n-am atâta răbdare. Hai să vedem, mai avem încă 10 minuțele, bro. 10 minuțele la limită. Schino gase prea șmecher. Voi ce echipă credeți că o să câștige campionatul acesta? Și ce echipă o aveți favorită? Că după aia vă zic și eu, ca nu cumva să vă luați după mine. Sigur că da, sigur că da. Eu tot încerc să văd dacă camera asta și-o reveni și nu ar mai face putece și așa. Dar nu știu pe ce slot să o bag. Chiar să bag un slot diferit. Ar putea totuși să fie și update făcut la asta și să nu-i fi dat update. Să nu-i fi dat actualizare. Ia uite, uite cum faci. Doamne. Mersi mult Counter TikTok pentru abonare. Ce-o avea, mă, frate, mă, ce-o avea? Ia mă să vedem de asta aici. Dacă eu mai fac pe Mimoc și gata. Până nu rezolv problema.
Ce pot să mă văd și pe camera asta. Ca idee. Doar că se vede mai ciudat. Yes. Like. Asta e pe care o folosiți pe Mimoc. Și asta e cealaltă. Yes. Like. Like în momentul acesta. Hai, lăsăm așa dacă nu mai facem acolo. N-are rost. Și așa o să mi restricționeze Mimocul. Până o să rezolv problemele. Dacă jucăm astăzi cu Agaki, bă, nu știu, că aș vrea să ne uităm la finale. O să ne jucăm probabil mâine, pe mine vedem că vreau și o să pușesc, cred că la 110.000. Mi s-a pus nebunia, cred că și luni și marți vom face un live. Cam cât te țin finalele de astăzi? Chestia e că sunt multe echipe care joacă, dar vor fi pe două live-uri diferite. Pe stream A și stream B. Nu știu dacă ați văzut sau nu chestia aceasta. Uite că vă arăt. Ce zice aici? New content. We made some updates reload page to less. Geography stuff, mersi pentru membru Epi, bine ai venit frățiorul. Face 110.000, mi-aș dori chestia asta. Pentru că după aia voi vă dați seama ce înseamnă asta, deci fiți atenți. Mie, în momentul de față, o să-mi scadă sezonul 25.000 de trofee, da? Dacă aș face 110.000 de trofee, ar însemna 27.000 trofee că o să-mi scadă. Ok, probabil o să ziceți, bă, dar ce ești așa prost dacă tot îți scad trofee? 23 îmi scad acum, ok. Deci dacă voi face 110.000, o să scadă 25.000 de trofee. Și o să vă întrebați faptul că, bă, dar ce și ești așa prost și tu încă pușezi dacă scade trofeele. O iei de la 0. Așa e, dar apare recordul pe profil. Și 110.000 ca să poți face, asta înseamnă, deci 25.000 de trofee să-mi scadă, da? Trebuie să mă joc 1.000 de trofee în fiecare zi timp de 25 de zile. 1.000 de trofee să fac pe zi, bro, e incredibil gen chestia asta să joci. Pentru 1.000 de trofee cred că ar trebui ca să joc zilnic, să zicem, într-un mod normal vreo 10 ore, cam așa. Ceea ce e foarte mult, bro, ca să mai faci recordul ăsta de trofee. Pare încât are unul global 144.000, ceva de genul. Păi tu ar trebui, cred că să joci peste 12 ore, dar să ai full win, vere, ca să poți să-i doborea lui recordul. N-ai nicio șansă. Ce să vedem cât are unul global. 144.549. Ce să mai faci, frate, că nu mai ai nicio șansă. Nicio șansă. GTNB cel mai mare win trader? Win trader e la finalele mondiale. Cum să fie la finalele mondiale? Poate în public. Poate. Reușim să facem noi 2000 de like-uri rapide tot dacă se poate? Vă rog mult de tot și nu uitați să votați și voi echipele, dar nu știu dacă vă mai lasă acum, vă mai lasă? Să nu fie deja închise. Bine, oricum vă lasă în timpul finalelor ca să le votați. Gen când apare meciul, bam, vă puneți să votați. Dar ideea în sine este că sunt două finale diferite, broadere. Deci fiți atenți aici. Avem Brawl Stars eSports. Uite, aici deja pare că a început, lol. Pe site n-au dat drumul. Ok, ok. Dar e streamul A și streamul B. Uite, asta este streamul B și asta e streamul A. Să vedem unde sunt finalele. Ok, deci aici a început. Trebuie să înceapă și pe site. Probabil la fix. Am înțeles, brodă. Să-l deblochezi acum pe Kenji sau să aștept până vine Shade? Nu știu, e o decizie grea. Cred că cu siguranță o să primească nerf Kenji. Cred că mai bine deblochează Kenji și după aia la Shade va fi epic, o să deblochezi ușor. Că vei face rost de credite epice din PES care va veni. Dacă nu cumperi PES-ul, de exemplu. Cutie de Pringles și un live de la Madalin finalea bro, ăsta s-am prins membru, viața e frumoasă, ia o zice Tavi, aia zic broadere. Eu oare am prins pe contul ăsta, mă? N-am prins, mamă ce ghinion. Câte zile mai sunt de adbox-urile pe shop? Păi până joi când va veni eventul cu Înger vs Demoni. Până atunci mai ai șansă. Și cred că și Hypercharge-ul gratis va fi până atunci, ia uite. Îl mai las aici pe cei care n-au dat Hypercharge-ul gratis. Deci 4 grupe of 3 teams, group stage 12 teamuri, vor fi 4 grupe, bă, A, B, C, D, lol. Best of 3. E bine că e best of 3 și nu e best of 5. Asta e bine, bro, dar încă n-au dat drumul aici pe site. Dăm un refresh. Câte ore vor dura seara asta meciurile? Presupun că vreo 3-4 ore maxim, pentru că sunt 2 streamuri. Asta înseamnă că vor fi 6 meciuri, cred că pe stream. Și dacă e best of 3, oricum, cele mai bune meciuri, deci fiți atenți aici. Cele mai bune meciuri pe care trebuie să le vedem. SKU vs Elevate, dar e și Pioneers cu Space Station, sigur se vor interfera meciurile acestea.
Adică când va fi unul, va fi și celălalt în același timp. Deci aici m-aș uita la SK vs Elevate. Dar și Pionier vs PlayStation e un match foarte bun. Nici nu știu, să facem cumva, să ne uităm pauze sau habar n-am. După aceea Crazy Raccoon Zeta Division, clar ne uităm la asta. E foarte, asta e, zici că e finală, bro. Deci nu știu cum s-au întâlnit aici, dar zici că e finală Crazy Raccoon cu Zeta Division. Am pus Zeta Division că sunt europeni, dar Crazy Raccoon sunt campionii mondiali de acum 2 ani. Și ăștia Zeta Division nu sunt campionii mondiali de acum Nu, de fapt, stai puțin. Ăștia de la Zeta Division n-au 2 ani câștigați la rând, gen 2 finale mondiale? Parcă, dacă nu mă înșel. Și ăștia au câștigat acum 2 ani, gen 2020, 2021 și 2022, 2023 au câștigat Zeta. Nu? Iar că zici că e meci de finală? În 2022 știu că a câștigat. Linkul de la Hyper, acesta este linkul. Oricum, la Crazy Raccoon Zeta Division trebuie să ne uităm sigur. Uite-mă că aici apare, frate, au pus. Ia să dau eu cu viteză de redare ori 2. Ca să fim fără delay. Uite, asta puteți face și voi pe live-ul meu, să dați cu ori 2. Ca să nu mai aveți delay, bro. Cârâu a câștigat 2 ani la rând. 2022 parcă a fost Crazy Raccoon. Ok. Uite, $1.000.000 prize pool, bro. 1 milion, incredibil. Voi vă dați seama ce înseamnă asta? Naiba de scaun. Deci $1.000.000 dacă sunt 3 în echipă, vin 300.000, 330.000, 333.000 de fiecare, bro. 333.000 de euro. E insane. Deci group stage. Elevate cu SK FUTU, Pioneers PlayStation Repli Totem, Crazy Raccoon Zeta Division. Mamă, ce grupă de foc e grupa C. Rival Sports Humble Eternal Fire, Crazy Raccoon Zeta Division aici, bro, în grupa asta. Aici cred că o să câștige SK o grupa A. Grupa B probabil Repli Totem sau Pioneers locul 2. Ceva de genul. 400k ia locul 1. Pe cu 400k, că nu are logică să ia 400k fiecare. 400.000. Cred că după taxe și după toate cele rămân vreo 300.000. Dacă sunt 4, atunci se cam împarte la 4. Dar, bro, să rămâi cu vreo 300.000. 300.000 de euro sunt 15 miliarde. E wow! A început aici? Oh, da! Ia să vedem, mă, tată, mă. Direct de pe site. Da, cred că e cu copyright. O să las puțin așa, fără muzică. Și astea aici vor funcționa în felul următor. English, grup A, grup B. Uite aici, Brawl Stars B. Deci asta este Brawl Stars-ul B. Cu stream-ul B, dar cred că asta se ține și pe YouTube. Dar oricum eu voi sta pe două. Pe două astea. Nu este nicio problemă, o să vedeți acum cum facem. Facem la cel mai înalt nivel. Muzica n-are copyright, e bine. Ia uși. Opa! Ia să vedem. Ne dă puncte indiferent de situație. Bă, cred că votez Zeta Division. Deci votați acum, da? Va da 75 de puncte foarte ușor. Puteți să votați ce vreți voi pentru că nu este ceva care să te limiteze. What? Bă. Ok. Gata, avem rewards. Mamă, era de la ăsta, bro, de aici. Vreau să dăm pe streamul A. Brawl Stars 2024. Asta va fi aici nebunie, cred că din platoul lor. Ia să vedem. Ok, e bine, bro. Și ăsta de aici o să-l pun pe... Ia vezi, mă. De aici se auzea. Ok. Ăsta îl pun pe Brawl Stars B stream. Nice. Așa, tăticu. Și vom pune noi aici ca la șmecheria șmecheriilor. Dar trebuie să mai fac o captură de display. Așa, și punem stream B. Stream B cu ăsta de aici. Bun, mă. Hai, bine. Nu, muzica asta are copyright, n-are rost. Event Bro se numește site-ul. Salut, bro, vrea să te uiți mâine cu finalele de Clash. La finalele de Clash, bă, nu știu ce să zic. Ia uite, mă. Bro, ce mișto au făcut, no way. În Finlanda, Helsinki se țin. Vezi că e talent. Gata, bă, opriți muzica aia, naiba să o ia. Wow, bro.
Bă, deci ce regret, frate, cel mai mult când am fost în România, mă, că a fost cu pandemia și trebuia să fac vaccinul, bro. Atunci când am fost în România chiar era top. Mi-a dat 20 de puncte în loc de 70, nu te cred. Ia. Since the dawn of esports, players and competitors alike were crying out for a title to take the reins. Frumos cum a făcut aici, sincer, scena și toate cele. And took the world by storm and quickly became one of, if not the most competitive mobile game to break into the scene. Mobile game, competitive mobile game. Just 5 years later, we are back where it all began, the hometown of Supercell HQ, to crown our next world champion. So, ladies and gentlemen, whether you are at home or right here in Helsinki, Finland, welcome to Superfest and welcome to the Brawl Stars World Finals. My name is Barney Banks and I am your host, and let's make some noise for your competitors. Make some noise! To the main stage. Gălăgie! Kicking things off with SK Gaming. Ok, intră SK, bro. Acum bagă toate echipele, nu? Ar putea să ne upă pe melodia asta de pe fundal. Futy Esports. Ia uite-l pe ăsta ce părare, mă, cava-și gura bă. Michael Jackson zici că e. Ok, ăștia sunt din Space Station, nu? De pe America. Ce ar putea să dăm mai încet. Pioneers. Ia uite, mă. Ăsta primul e Joan Carlos. De merge. Repli totemul, ia uite pe Aicaos. Cu Maru și Mauri. Crazy Raccoon, japonezii, frățiorii mei, ia uite-i. Cred că vor distruge ăștia tot, eu așa cred. Zeta Division-ul, campionii mondiali de anul trecut. Ok. 6 de Luminosity, bro. Luminosity ăștia de pe America. Oh, sunt așa, wow. Rival Esports. Ăștia sunt alți japonezi puternici, bro. Și mi-e frică tare rău de ei că o să-i distrugă pe ăștia. Humble-ul. De Symantec. Ia uite-l pe Symantec. Și ăștia sunt de la Eternal Fire. Cu Gugu, OP și cu ailalt. Dar prindeam noi tot timpul la 5v5, cu jucam atunci la 5v5 și pușam. Bun. Mutăm mouse-ul de pe ecran. Vă încurcă pe voi mouse-ul ăsta? Nu e problem că îl dezactivez. Gata, acum nu se mai vede. Ia să vedem. Acolo opri și muzica asta, mâncă le aici gura lor. $1 million. Și uite, avem aici și stream-ul B în timp real. Ia uite. Se vede din 200. Mamă, eu nu scot încă 20 de membri, bro, pentru voi. Gălăgie pentru membrii. Gălăgie, bro. O să dau refresh aici. Hai că le-a făcut frumos, bă, aici. Și uite, aici avem Who'll win this match. Ok, votați aici. SK-ul 66%. 66% au votat pe SK, bro. Și acum puteți să votați în timp real. Da, aici puțin mai tare. Ok, deci 66%, bro. Și uite, avem și stream-ul B aici. Vedem în timp real ambele stream-uri dacă e ceva. The 12 best teams from around the world, and they first on day 1 will play through a group stage. 4 groups of. Boss, vreau și eu, cred că s-au dat cei 20 de membri. Nu te pup, bă, Ionuțule, mă, te pup, brother. Știu că sunt pe Argentina. Dar important este, na, că i-ai ajuns pe abonați și că le face o bucurie cu membru. Că na, un membru, un mod normal pe România ar fi să-l cumperi 10 lei. Pe Argentina, dacă cumperi 50 de membri, vine echivalentul vreo 15 lei și mie îmi vin vreo 12 lei. Ca să vă dați seama, dacă ar fi să cumperi pe România, trebuie să dai 500 de lei pentru 50 de membri. 3000 de persoane? Nu te cred, bro. Step 3000 de persoane și avem doar 256 de like-uri? Wow, dați și voi un like, vă rog din suflet dacă se poate. Like chiar acum, bro. Opa, și se votează și... Mamă, câți au votat SSG-ul, frate. Wow, s-ar putea să ne fi luat apă pe SSG. De cu...
Cu pionierul să ne fi luat țeapă, bro. Atât de mulți au votat SSG-ul, mă? Ia că vreau să fac și un story, bro. Un story acolo cu spam pe chat. 300 de persoane. Ia. Și că Brawl Stars în România, mai ales e-sportul și campionatele, nu sunt așa divizionate. 3121 de persoane. Poate la anul de bunul Dumnezeu să facem și noi un campionat de Brawl Stars în România. Așa că haideți acum pe live. Am început. Chatul este în delir. Rapid de tot, bradere. Hai. Să înceapă nebunia. Atât îmi doresc la anul să facem și noi un campionat de Brawl Stars, bro. Am vorbit ceva, dar e în proporție de 80%, gen, sigură chestia asta. Îmi doresc pe cât se poate de mult dacă o să putem organiza un campionat de Brawl Stars, să ne întâlnim în mai multe orașe, iar din orașele respective să veniți cu echipe, gen, echipă de 3, de 3, de 3, după aceea să se țină cumva finala la București sau undeva, ceva de genul. Dar să mergem în mai multe orașe și să facem campionat de Brawl Stars. Dar încă nu este sigur, nu pot confirma lucrul acesta pentru că mai e ceva. Dacă chiar o să fie susținut Brawl Stars și o să continue. O să continue așa. Aș veni ca spectatoare. Deci Scau, Crazy Raccoon, Repli Totem, Humble. Ăștia au votat pe Elevate și Crazy Raccoon grupa C. Raul Po, mersi mult pentru membru, bine ai venit frățelor, mersi fain de tot. Se întâmplă nimica de la muzică, că sunt și ei conștienți că fac și alți youtuberi watch party? Nu, că am vorbit cu ei și au spus că pot să reacționez, n-am nicio problemă, nu trebuie vreo aprobare, doar că singurul lucru este să am grijă la melodii și la anumite videoclipuri care ar putea să aibă copyright. Mamă, la ăștia pe stream-ul B, ia uite cum apare. Deci e mai bine ca să te uiți la stream-ul acesta. Linkul de la Hypercharge acesta este. Site-ul se numește Event Brawl Stars. Vă conectați cu Supercell ID-ul și votați. Chestia e că nu mai puteți votați acum decât dacă stați în timp real pe live. Îi bate SSG-ul ca o experiență. LAN. Cred că ne-am luat țeapă pe pionieri. Mamă, cât de fain au făcut și la ăștia să apară, brodere. Sunt efectiv în două studiouri diferite. Și la ăștia pare fain. Tozeta cred că se va câștiga, bro, să iau bani, $1.000.000 le ia locul 1. Let's go, brodere! Ia uite-i. O să opresc muzica puțin aici. Bună echipa SK, mă. N-ai ce zici. Ne uităm la asta aici mai bine. Ia uite, vin și ăștia de pe stream-ul celălalt. După cum puteți observa. Ia că intră. Frumoasă intrare, bro, cum a făcut. Chiar talent. Yoshi, Linane și Joker. Și mai ales faptul că joacă acolo în platou. 400.000 mă dă, 100 fiecare. A, da, bă, locul 1, așa e, că e în total $1.000.000. Da, ai dreptate, aveți dreptate. Corect. Na, spar pe melodia asta un cații și curata. Când ar fi băgat și muzică de asta la început, ar fi fost forță. Forță și talent. Îți am zis că e așa cu banii, câte puncte ai, mă, de am 140 și eu am 215 în momentul de față. Ai ratat o întrebare, dacă n-ai fost pe live. Dar cred că o să mai bagi acum. Niciun reprezentator nu a votat Zeta la versus Raccoon. Da. Eu v-am zis că o să fie forță Crazy Raccoon. Joker, Yoshi și Linane. Și prezintă și pe ăștia aici. Păcat că sunt două streamuri. De mâine nu o să mai fie două streamuri, A și B. O să fie doar un stream și o să fie mai ușor să poți viziona. Acum sunt prea multe echipe și din cauza asta sunt în două streamuri diferite. Ok. Linkul de la Hypercharge acesta este. Event Brawl Stars se numește site-ul.
Codul QR la deadbox-uri mai vine? Asta nu știm. Nu știm dacă chiar vom avea în adevăratul sens al cuvântului. Nu am link de 10 deadbox-uri, bro. Nu am așa ceva. Dar uite pe stream-ul B cum au ăștia platoul. Frumos făcut. Nu știu, mă, cred că ne-am luat țeapă cu echipa asta. Cred că trebuia să fie votat noi Space Station-ul. Dar în mod normal ar trebui ca să ne dea 100 de puncte pe MVP-uri și ar fi destul de ușor. Favorite food spaghetti, bro, iauzi. Favorite brawler Ash. Wow. Sper să iei Ash-ul, brother, ca să facem Ash bun. Exact cum trebuie. Fain tare cum au făcut platoul. MVP-ul se votează tot timpul după meci. Oricum limita e până la 1000, deci nu poți să faci mai mult de 1000 astăzi. Și sunt 12 echipe, dacă tu votezi mai MVP-ul la toate 12 echipele faci 1200 de puncte, deja treci peste limită. Nu mai are rost. Toți au votat. Și ăștia joacă cu degetare nebunii. Cât durează finalele? 3-4 ore maxim, cam așa. Zilnic o să fie. Am făcut 1300 pe gaz, pe shadow, nu e rău. Când vine trophy box-ul, te vedem la costum și cu parfumul de Prima. Bă, nu știu ce să zic. Ok, avem knockout. 66% au votat SK-ul. Da, asta e primul meci de astăzi. Câte puncte am? Am în total 215. Ăsta e tot la fel, knockout, aceeași mapă? Da, nu mă, ne uităm pe ăștia, bro. Ne uităm pe SK. Spre Europa. De la ăștia nici nu spre Europa, asta am de pe America. Cum ai 215? Păi a venit o întrebare, ați ratat-o. I really do like the RT pick. It's very versatile, and again with that little bit of a little rework slightly now, can now go over the sort of lakey areas and water areas. Not going to be a factor on this map, however, but MVP-ul votez după fiecare meci. Mă, 3500 de persoane pe live. Dați și voi acolo un like, facem 3000, vă rog disfrute dacă se poate. Like, boys. Ai întârziere la live-ul B, intră de pe YouTube. Da, dar chestia e că nu ne apare întrebarea și votăm rapid, știi? De asta stau pe astea. Chit că e întârziere, nu mă bazez atât de tare pe ăsta. Poți câștiga puncte dacă dai emote-uri, așa e. Trebuie să apăsați pe emote-urile astea ca să câștigi puncte extra. Deci aveam 215, îmi dă 225, adică 10 puncte dacă apeși pe emote. Dar astea sunt nesemnificative emote-urile, pentru că o să vedeți faptul că e ușor să atingi 1000 de puncte. Mersi mult de tot, Dorina. Știu că Juju la ei interzis, da, n-au voie să joace cu Juju. Și nici cu hypercharge-urile noi, care practic au fost în joc, băgate, dar nu ne lasă până pe 4 să le deblocăm. Eu sincer le-aș fi dat voie ca să ia și hypercharge-urile noi. Cam țeapă cu capa. Bă, depinde de iPhone editor. Pentru că aici se poate întâmpla orice, poate să fie surprize fantastice. Una e să joci de acasă, de la tine, una e să joci de acolo, din picioare și să fie tensiunea aceea. Trebuie să fii foarte antrenat și foarte bine... Foarte bine, cum se spune, concentrat. Daril e foarte bun, bro, e top 5 brawler în momentul de față. Cred că chiar să nu zicem top 10. Deci Kenji, Mo, Daril. Pe knockout aici se mai joacă și Kit, e tactica aceea în care folosești Kit și te duci și în spatele lui Bibi sau lui Daril sau așa mai departe. 2-1 Elevate-o? Nu te cred că ăștia au jucat deja. Nu mă să vedem. SK Gaming put a lot of resources into making sure the Schweizer of Lenar can get out there and do his job. Well, Joker said in the BSC stream-ul. allow Lenar to play to his strengths.
to try to adapt to his things. And there's not really a problem. Mamă, chiar că e o întâlnire fantastică. Honestly, I mean, the bell is definitely my favorite brawler in the SK gaming comp, but I mean, they're going to be depending a lot on this ring to whittle down the HP because it's a dangerous comp that they're up against. Here we go, folks. Time to kick things off for your Brawl Stars World Finals for 2024. It's knockout and bells. Și țipă ăia, bro. Cred că nu sunt în timp real, probabil cu spectator și ăștia țipă mai devreme decât e normal. De Sprout, Rico și Bell, și Rico e foarte bun pe harta asta. Rico e unul dintre cei mai buni brawler în multe de fază, mi se pare. O pasă cu superul degeaba ele, băi. Mamă, uite-da! S-a băgat cu Daryl! Cum ar fi să fie bug-uri din ăsta, bro, fix în campionat? E posibil să fie, că... Mamă, îi domină, mă, SK, îi domină. Îi domină, bro. Bine rău cu spectacolul acolo, cu nebunia. Da, e cam dominescu. Aici am avea puncte ușoare. Dar Pioniersul este 1-1 scorul. Și fii atent că capa ce le facem în capa și gura asta. Ia vedeți aici. Ia vedeți, 1-0 deja. 1-0, broadere, pentru Pioniers. Stați cu minți că e grele. Ok, se duce la cu Daryl, dă Joker super-o. 2 vs 2. S-ar putea să fie o problemă aici. Care Darylul care să-și încarce super-ul și FT-ul e bun. Mamă, ce bine a dat Yoshi hiturile 3-1 după altul. 2 vs 1. Bine rău pe Sprout acolo, bro. Forță rău pe hartă. Easy, mă. Easy. 1-0. Am gol 3 pe Sprout. Cele mai ușoare puncte, sta să vedem. Că e de-abia început, e best of 3. Se joacă best of 3. Deci nu e best of 5. Cum votezi pe event Brawl Stars? Opa, Pioniersul încă 1-0, nu? Sau SSG-ul cred că are. Ca să și pe stream-ul B. Sprout îi pușează foarte tare, bro. A făcut o greșeală. Oh, no. Ce ghinion acolo, bro. S-a dus prea agresiv Sprout-ul peste ei. Foarte agresiv, bro. Dar fii atent ce bine joacă Joker pe Rico. Dacă mai sărea acolo în perete? Doamne, ce comeback. S-a dus prea agresiv Sprout-ul. Bro, nu e în timp real efectiv ce se întâmplă acolo în platou cu gălăgia. Yoshi here has the direct lane assignment against the Daryl, but doesn't have a hedge developed yet. Joker has the hypercharge now. He's going to opt to run for it as well. Ce-a fost cu hypercharge-ul ăla, șefule? Păi tu îl dai așa de vreme și uite, îi lasă pe ăla singur? Mă, ce se întâmplă, bro? Foarte urât jucat din partea SK-ului, pe cuvânt. Hypercharge prea de vreme. Și-a luat-o, bă, de la Elevate, real. Dacă mă uit pe Europa, îmi dă întrebările și la cealaltă grupă, așa e. 1-1, bă. 1-1 și vine despre stream-ul B. Bro! Pioniers sau 1-0 deja. 1-0 Pioniers-ul, bro. Deja intră în runda următoare și e best of 3. Dacă fac Pioniers 2-0, au câștigat. Am câștigat puncte pe ei. Și câți au votat SSG-ul ca idee? Stau bine rău ăia de la Pioniers. Așa, încă nu s-a terminat încă. Mulți și-au votat SSG-ul că e Kaiodog King of Rank 20. Wow.
Nu mai trebuie să mai lase pe Spro singur, bro. Uite-te și unde s-a băgat Yoshi. Iar o să piardă. Mamă, nu te cred, bă, nu te cred. Bine, 2 vs 2. Nu înțeleg de ce joacă așa prost Yoshi acolo, de ce se duce cu Spro peste ei. Să-i dea efectiv free kill lui Daryl. That's the key realistically here. Bit of an overextension there from Joker. It's going to leave Lanan really in a tough spot. Not much to Bro, dacă nu se concentrează e ca ușor, ea e fără ca tricăvădii. V-am zis că o să fie surprize mari la acest turneu. Și favoriții s-ar putea ca să... Să aibă de pierdut. Omul meu joacă Mo și e meta. Mo e foarte bun. Foarte bun, Mo. Ăștia mai puțin Rico pot spune că e bun la SK. Îi au și Daryl, au și Mo care sunt top 10 brawler leger. După aia avem Brawlball, se pare. Următoarea rundă. Are Daryl Hypercharge? Are, dar n-are voie să-l folosească. Că îi descalifică. E interzis la brawlerii noi să folosești Hypercharge-ul. Altceva, mă, văd că nu se mai ce Yoshi agresiv. Trebuie să aștepte zona, dar și la zona e nasol, că ăștia au avantaj cu Mo și cu Daryl, cu super-ul. Și poate să pună presiune foarte lejer. Știți mai mult de control de la SK cu ce compare. Fai, și-a pus și super acolo. Ok, se duce cu superul. Bine acolo, s-a băgat bine. Acolo super, direct pe el. Da, 2 vs 1, altceva, mă. E decisivă, bro, să nu le facă RT-ul 2 vs 2 că s-a terminat. Gen 1 vs 2. Oh! Wow, cum a sărit bilele alea, bro, de prea mult damage, Rico, e insane. N-ai cum așa ceva, e decisivă, bro. Just keeping himself back, trying to avoid these shots from Joker. As Joker going very much more on the aggressive as Yoshi comes forwards now a little bit as well. Hypercharge available, but no super to be able to connect with just yet. If he can get that mark and earn it, a prime candidate would be RBM. Hey, he may even take the raw stats in a pinch if he needs them. Trebuie să stea neapărat spărutul cu Rico, clar, să-l apere, să nu se mai ducă agresiv. Dar din nou are superul Daryl și Mo. Destul de bun compo elevator că să este A câștigat Pioniers, da, prima rundă. Ok, Hypercharge acolo, bun. Arată hiturile, se duce Daryl agresiv. Yoshi folosește superul. Dar mai are un super Daryl. Mamă, nu înțeleg ce a vrut să facă acolo, bro. Se duce cu superul, Mo? Îl omoară? Moare răbă, mă? Nu! Fai, ce meci, bro, are 1-0 elevate. Na, ce porcărie, bro. Bă, și-a votat 66 pe SK, bro, cum ar fi să-și ia SK? Pe stream-ul ăștia văd că sunt pe Brawlball și are 1-0 Pioniers. Pierde elevator oricum, dacă va fi Brawlball, cred că eu să-i domine SK-ul. A avut com bun, frate. Mo cu Daryl când vine zona sunt excelenți Brawler. Jocul în momentul de față nu este egal Brawl Stars, decât din punct de vedere al mapelor, că se mai schimbă compurile. În rest, e foarte incorect. N-ați văzut? Uite, și noi am pușat ieri, am făcut 108.000, se juca în prostie Rico, nici nu mai zic, Jackie, Mo, Jackie, doamne, Kenji, Mo. Ce se mai jucă? Brawler nou nu l-au luat, că și Brawler nou ar fi fost excelent, gen, era banal la greu. De la Pioniers? Nu se bate acum. Că sunt în timp real. Acum, ok. Hai că dăm puțin la ăștia să-i vedem. Până începe la ăștia și până o să aleagă compurile. O să jonglăm între streamul A și streamul B. Băi, ce-i domină! Ce-i domină Pioniers, frate, numai Frank a luat și în meciul trecut o Frank a luat. Perfectly played here by Pioneers and a big surprise early gadget from second best Deadpool.
is something that Firecrow was not ready for. But the max speed here is going to Bine help jucat their acolo case pe ambor. out. Și Este are foarte bun ca brawler. Clancy dacă își face stage 3 o îi distruge, bro. Mai ales pe Frank. Aștepta gadgetul, dar nu l-a dat cum trebuie. Ok, vin cu agresivitate, dar și Frank stă foarte bine, are și peretele acolo care îl ajută. Că de la ce vine, că pe aici cheamă pionieri, nu știu să zic. Bine acolo, Giancarlo. Bă, măcar Giancarlo are și trofee, e pe 3 sau 4 global, nu știu la trofee acum. Are și trofee, dar joacă și la campionatul mondial, frate, dar sunt ăștia care sunt Leather Warriors. Mamă, ce gol! Ce gol, bă! Incredibil, 1-0. E meciul decisiv, dacă câștigă pionieri sau i-au bătut și deja avem puncte pe ei. Da, live-ul ăsta e pe YouTube, că pe ăsta are delay. Aici. Are un delay fantastic. Da și voi un live, vă rog display să facem 3000. Da, e chiar în momentul acesta. Ce fain arată gadgetul și Star Power, skill-urile de le folosesc. Vision foarte mult. Mă, dar de ce apărea la viteză că efectiv era gear mitic? E pe 3 global, Carlos? Bro! Cei care n-ați votat pionier și ați mers pe CCG, să nu plângeți, vă rog, ok? Dacă nu v-ați luat după mine, asta este. Îi domină. Pare rău, băieți, pare rău. Dar stai așa că nu-i terminat încă. Bă, dar bine joacă Secobis pe Francola, mă. Pioniers iau ward-ul. Eu m-am uitat sincer, arată bine rău echipa lor. 4300 pe live, no way, bro, da și voi acolo un like, vă rog disflet. Bro, dacă suntem 4300 pe live, înseamnă că noi suntem real, mă, atâtea persoane, dacă avem atât de puține like-uri. Cred că are stun pe urz, nu? Da, dar stun întârziat? Și-a folosit gadgetul degeaba? Bro, și ăsta nu știu ce să zic. Nu trebuie să spargă peretele ăsta cu orice putință. Da, face stage 3-ul, bro, după aia Clancy. Fai, trebuie să reste 40 de secunde, bro. Nu! Nu, ce super, bro. Dar bine, cred că avea nevoie ca să urcă peste ea agresiv. S-ar putea să fie gol. Nu? Bine, mă! Au scăpat de presiune. 20 de secunde, bro. 20 de secunde să luăm puncte. Cel mai bun draft din lume, că e Filip, antrenorul lor. Se arată superul, a pus ursul? Nu, n-a dat gadgetul. Trebuie să ține de minge. Hit! Da, a pus bine superul acolo. Bine, mă! Let's go, Pioniers! Toți cei care au votat cât 70%, cât au votat? Pe SSG, v-am pupat, respect. Respect, băieți, nu mai bine dacă n-ați votat ca mine. Dar acum să vedem ce facem cu ăștia aici. Cu SK-ul. Bă, băiatule, ce nebunii. Băi, am votat cu ochii închiși. Am băgat Secobis la dislike, am văzut. Foarte toxic. Cum schimbi A cu B? De aici. De aici schimbi, uite, B-ul e aici. Pleci B stream. Ia uite! Ce arată aici, băieți? Ce arată aici? 150 de puncte ne-a dat. Wow! Am 375 deja. Bro, păi e foarte easy să îndeplinești recompensele. Ok, hai că a început ăsta de aici.
Gata start drop-ul. A plecat start drop-ul direct la plimbare. Trebuie să vină și MVP-urile, cred. Mamă, ce comp au ăștia, bă, Buster cu Gil și cu Stu, vai de viața mea. Rico e bun pe harta asta, pe harta asta am jucat chiar ieri. E nebunie, Rico, mamă, și ia Otis cu Cordelius, bro, cred că e scaușa că am luat-o, frate. Sincer. Opa, MVP-ul. Joan Carlos. Votați MVP-ul, băi. Ca să luați puncte. Joan Carlos. Easy. Asta rău. Bine acolo pe agresivitate, bravo, mă. 1-1 scorul. Nu, e 1-0, bro, e 1-0. Stai puțin, cum au reușit, bro, să scoată că n-am fost atent de MVP? Now Elevate want to come up again, but you've seen what this SK comp can do. Joker getting some nice angles down to RBM and fires it super, but there, love it with the slow-mo ripping it just the right time. Ce star power joacă ăla pe Stu. Ăla de distanță. Stai drept tras pe dreapta. Ia vedeți aici câte puncte am, 475 de puncte. Voi câte aveți acum? Stu n-are voie să joace Hypercharge, da? Ia, Iurea, îți dai seama că trebuie să te abții să nu folosești Hypercharge-ul? 335, 505, 465, 495 eu. Bun, bun, și ieftin. Opa, trebuie să dea Hypercharge-ul, bine jucat acolo? Da, a ratat, bă, a ratat foarte mult, dar mai sar bilele alea din pereți. Trebuie să tragă de scorul ăsta de 1-0 încă 15 secunde. Bine, sunt foarte low amândoi. Fai, din păcate o să se ducă acolo agresiv, trebuie să-i pună stop. Stop! Da, bă! Ce clutch adevărat! Wow, cât de mult a contat Otis! Bro, i-a pus superul și a luat mingea instant! Că a făcut o greșeală că a dat la pauză, că gen i-a dat pas. Otis-o pe 1-0, bro, termina prost să câștige. Ok, deja începe runda următoare, eu am votat Humble-ul, 76% a votat pe Humble, bro, incredibil. Ok. O să iau asta de pe ecran. Deci Humble a votat foarte mult, se pare. Bine pe presiune, SK-ul. Nu poate să se ducă agresiv. Acum trebuie să se ducă Jackie în față, să se regenereze. Presiune pe ei, da, asta e golul, e gol lejer. Bravo. Da, mă, pe bravo și au ăștia experiență fantastică. Dacă vine după aia Gen Grabu, cred că nu mai au vreo șanse lui. Ce agresivitate din partea lui Stu, bro, ce greșeală a făcut acolo, greșeală de nob. Wow, ce dominanță totală. La ce mă uit aici? La ce mă uit aici? Mâncava-și gura voastră. Campiona mondială așa greșeală? Ce? Mă, stai Fortnite? Joc eu mai bine. Doar randomii mei mă fac așa. Mamă, cum ar fi să le dea comeback, frate? Cum ar fi, voi vă dați seama? Stă mai tare aici. Nu mai pot spune predicții. Da, e gol, e gol. Bravo, mă, bravo. Bravo, mă, Linei, unul dintre cei mai buni jucători, mi se pare, bro. Înainte de față. Și Simantec la fel. Scrie oamenii. Let's go, bro. 1-1 scor aici. Da, total. Aoleu, iară muzică. Bă, să mai dau și eu pe emote-ul acesta, dar bine, este irelevant. Că noi ne bazăm pe MVP-uri și pe echipe votate, bro. Nu ne interesează pe noi 10 puncte de aici, de la emote. Noi vrem echipele direct să dăm predict.
Cum să faci greșeala asta? E leger, bro, e leger atât cât au câștigat. Mai nasul era dacă făceau comeback-ul. Din MVP și Joker random de pe Brawl Stars. Nu mai Guil și Symantec nu mai joacă. Symantec da, dar Guil nu mai joacă. Symantec e la Humble, parcă nu. Le va juca acum pe stream-ul B. Dival Esports vs Humble. Ok. Dar ce întârziere au ăștia pe site. Pe Brawl Stars, pe stream-ul B, bă, e incredibilă de mare întârziere. Ah, ok, s-a mai recuperat. Cred că s-a mai recuperat, ia dați-mi o secundă că să mă uit să văd. Că oricum nu începe acum runda. Ok. Dacă au voie cu hyper, nu au voie cu hyperele noi. Aia este singura interdicție pe care o au în momentul de față. Ah, cred că am înțeles cum stă treaba, bro. Tu dacă te uiți pe YouTube și dai asta în timp real, după aceea și live-ul va fi în timp real. Gen live-ul de aici. Ok, asta e bine. Waiting for the LCQ. They still have been prepping pretty well, though. I've been talking with some of the guys there. They seem ready to go. Seem ready to go, and I know Symantec has a point to prove this year. I mean, certainly so, because he's had this sort of curse that he's. Ok, în momentul de față e bine, suntem pe 2 live-uri. Dacă dă hyper din greșeală, este descalificat. Adică runda aceea o ia echipa cealaltă. Deci cu 4000, hai cu 4000 de like-uri, boys! Like chiar în momentul acesta, vă rog din spre dacă se poate. Like. Asta așa mai mic. Au 3134 de like-uri. Faci problema 110k, cred că m-aș băga luni și m-aș la push. Ia uite pe ăștia. Pe Symantec. Cam dolofan băiatul, dar mergi. Ce mic e ăsta pe lângă el. Kick. Ce au ăsta? Că nu m-am uitat, au un knockout? Ăsta n-au bounty? Eu nu-ți cu încă 20 de membri, let's go, bro! Vreau și eu pe contul ăsta. Să scriu aici pe chat, respect. Te pup, eu nu-ți mețimul, le dă încă 20 de membri, bro, tot respectul. Membri gratuiți. În care veți găsi. Să dau refresh la asta că se va auzi de 20 de ori. Asta nu vrea să-mi dea YouTube-ul deloc pe contul ăsta, mă, secundar. De am moderator. S-au dat? Încă se mai dau, ok. Denis a primit și el. Că s-au dat toți cei 20 de membri? Gata, hai că a început. Da, mă, da, exact, bounty. Bounty și-au Piper, Pearl și Cutic. Kenji, că ok, o să fie o problemă dacă pune presiune peste ei Kenji. E decisiv aici, ori câștigă SK, ori câștigă Elevate-ul. Mamă, ce damage de Pearl acolo, bine jucat! Bă, e forță Pearl, bro. Pe damage. Mai apăsăm pe față. Dacă dă hyper și nu atacă pe nimeni, tot îl descalifică. Asta nu știu să spun care e regulamentul de la pusie acolo. Are de împins, frumos. Dar pune presiune pe ei, bă, nu e bine aici. Sincer. Ok, a dat acolo super foarte bine tic, nu o să scape ăla. Dar a avut și scutul.
Mulți fani au ăștia de la SK. Bine, și mulți europeni, că la Helsinki au putut să călătorească mai ușor. Super încărcat, trebuie să aibă grijă enormă. Recompense, recompense. Recompense, recompense, totul gratis. Hypercharge-uri, deadbox-uri, star drop-uri legendare, nebunii. Mamă, ce presiune a pus pe Piper, bro. L-a bătut, dar toți sunt în avantaj SK-ul. Mersi mult de tot pentru abonare. Da, și pe acolo un subscribe și abonare, uite și Elixir s-a abonat. La anul campionatul se ține la noi, nu, cred că se mai ține la noi. Mamă, nu te cred, ce super, atât acolo cu 5 l-au omorât între timp, 11 la 9. Trebuie să reziste neapărat, nu! Dau steaua albastră, bine, mă! Au! Doar o stea albastră, bro! E decisivă pentru SK, ca să luăm puncte pe ei. Bă, băiatule, ce meci! Bro, voi vă dați seama că e de-abia prima zi și e primul meci din zi? La finale, gen, cum o să fie mâine? Semifinale, pe mine finale. Noi când așa mă zine, bă, mare, să sincer, îmi doresc la anul poate să se organizeze ceva de Brawl Stars în România. Să organizăm competiții din mai multe orașe. Dar numai să țină Brawl Stars până la anul. Mamă, ce bine a jucat acolo pe Piper. Și are și superul? Trebuie să-l bagi, l-a băgat la colț, trebuie să-l atace neapărat. Da, mă, da! Mult avantaj din partea SK-ului. Nu poate să se ducă niciun caz, Kinji a găsit. Care e superul păr. Și împinge Piper. Da, să vedem dacă reușim. Mamă, fii atent acolo, ce super, ce hit. I-a dat super acolo, Jin, și l-a omorât la limită. O să scape pentru că are star power-ul Jin. Magic puffs though kept Luffy standing. He did well to return to the side of his gene. But Elevate need another super here to set up that kind of kill. They don't have it. It is. Da, la de pe două conturi, mersi mult NFS cu Master. SK win lejer, bro, eu așa zic. Totuși, trebuie să aibă grijă la Kenji, dar are și super încărcat tick, trebuie să țină de el pentru posibil push. Are și Hyper-ul. Părul trebuie să se regenereze un hit bun de la Piper. Ok, își dau amândoi Hypercharge-ul, a dat acolo, dă-i superul, nu l-a luat! Avantaj, bro! Nu mă Kenji ăla cât de bun e de presiune, bro, și mai ales cu star power-ul din. Ok, se duc acolo agresiv? Nu, a reușit să bată capul, a bătut acolo? Dă superul, dă-i super! Bine, mă! 12! Trebuie să tragă, bine pe împinsătură, gata, mă. Easy trofee, bro, până acum 2 din 2 echipe am dat la predict. Da, mă, da. Vamos, mă. Îi aplaudă, dar nu știu la ce să se uite. Vamos, mă. Aia zic. Deci avem chiar și pe SK 150 de puncte, bro. 645. Ce mai vreți mai mult de atâta? Spuneți-mi mie, 2 din 2 v-am dat. Luați puncte din primele 4 meciuri, dacă ar fi. Acum să vedem cum joacă ăștia Rival vs Humble. Dacă câștigă și Humble aici, e easy peasy. Easy peasy lemon squeezy, bro. Câte puncte aveți în momentul de față? Pase 50, pase 90. Plângeți care ați votat Elevate? Aici n-aveam nicio emoție, bro, cu SK-ul, sincer. Ok, acum să votăm MVP-ul. Indiferent de situație, hai să zicem Linane. Dar e 100 de puncte, sunt de fapt 100 de puncte destul de legere.
Avem un moment de față. Bă, s-a băguit chat. S-a băguit. 745 am. Dacă să votezi pe telefon. Let's go, bă, tată, bă, 745. Aia zic. Uite, start drop gratis. Frumos, elegant. A început Humble-ul? Da, chiar. Ia să vedem. Că a început Humble-ul între timp. Yeah, and we gotta admit though, Luki got that really fast off of Shu over here. Shu's gonna be kind of tickling him down with gene damage, getting close to a super nice pull 250 de puncte, 700 de semădă. looking for Aia zic, mă, leger. Da, Linen este MVP-ul. Am avut dreptate. Ia uite Humble-ul, ce dominanță totală, bro. Joacă foarte mult pe Sprout ăștia. Pe Europa. Mamă, ce face boss, frate? Are delay, dă pe lângă mai mult în perete decât pe lângă perete. Este elefântul de abonare. Nu primesc puncte, bro. Jucătorul de joc comisiei de abonare. But he was aware of the risks entirely. This is really making a statement to rival and getting in their heads, I think. Nu cred că o să avem emoții pe Humble, sincer să zic. Aia zic țeacă, ai avut noroc și la membru. Easy membru, mersi, zice Vericu, ia un scop. Uite, am reușit să luați membrii, nu glumă. Frumos jucat acolo. E cam domină pe japonezi. Asta mi se pare că e 1-0 acum, nu? Ok, 1-0 la set. Acum joacă Crazy Raccoon? Da, bro. Crazy Raccoon vs Zeta Division, să vedeți nebunie de meci o să fie acum. Deci, campionii mondiali de anul trecut versus campionii mondiali de acum 2 ani. Meci. Meci nebun. Humble just looked better in that, and obviously there's plenty of game left. But at the end of the day, we just felt like, I don't know if it's nerves or what it is, but Arrival just not looking like themselves. Crazy Raccoon, ați votat? Bă, o să fie jumate-jumate. Acolo să nu dați vina pe mine dacă o să pierdeți, gen. Dacă o să câștige ori Zeta ori Crazy Raccoon, o să știți că e jumătate. Nu știi exact ce se va întâmpla. Opa, what you get așa. Hyper-charge drop. Corect, votați Hyper-charge drop pentru 50 de puncte. Să văd dacă mai apuc pe telefon aici să văd. Deci Hyper-charge drop. Deci Rival Esports acum i-a dominat, bro. With the wind at their backs. No connection there with the Bell gadget. It's just early damage. Humble gradually trying to find their comfort zone over here. With a crucial wall for Semantic broken over by Melty's gadget. Another super out of Luki, but no contact. Milkreo shrugs it off. Without a tag there, it's going to be harder and harder for Luki to cycle that super. That's somewhere where Mandy thrives, and on the other end, Gene pull across the entire map. Rival Esports. Nu, și ăștia pauză, că am nevoie la baie. Ok, Wonder World Finals 2023, Zeta Division. Corect, Zeta Division. Puncte gratis pentru voi. Deci în modul de față am 845 de puncte cu 845, bro. Fie ce tot 845. Sure, bă, că e prea ușor, bro. Trebuia să bage din prima zi vreo 2000-3000 de puncte. Am avut 8 euro cu ăștia 20 de membri, aia zic eu, nu înțeleg, te fac frățiorul. 745, 770, 905, bro. A, da, s-a pus și pe fața aia ca să fac mai rapid, dar nu mă interesează, că oricum o să vină echipe și finale mult mai faine. Ideally, he doesn't get pulled by Melty with one of those gadgets and lose access to his walls like he did in the last game. Kind of funny how every single one of the supers on rival side matter. A missed Gust Bubble, a missed Walking Cane. Shu, of course, with a super available with that gene pool, can change up entire games.
all the utilities stea calm, că e 1-1 la that seturi. second game, they really started to click. The first one, they missed everything, it felt like. But of course, switching that up in game 2 definitely changed things up. But he does it once again. Luki low HP, a desperation wall to protect himself. Great defense out of Ce golan, bă, au pus din astea oferte. Cred că se le cumperi de pe Supercell Store. Mamă, ce se întâmplă cu Humble, bro? Uite și bolanii, mă, bag oferte băgât. She was going to try and hang on to this super if he can, but Semantic does now have this hypercharge that's crucial for the next round because that's exactly where we're headed. Rival Esports just one round off of taking a set. Că spețele pe toi. N-am mă talent. Gratis, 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 dar ne bagă și ceva cu bani. Măcar de dau și niște gemuri. Mamă, cum ar fi să dea Deadbox gratis, dă-i acum claim. Și să ai 30 de secunde la dispoziție. 30 de secunde de dispoziție să-l poți lua Deadbox-ul. Tu dai seama? Dacă bag oferte din asta nu s-a întâmplat anul trecut, absolut deloc chestia asta. Înseamnă că poți să dea chestii de genul acesta. Mamă, ce super din partea lui Melty ăla, bro. Wow, s-ar putea Humble să-și o ia aici. Ok. Zeta-ul 68%, bro. Și comeback din partea rivalului, bro, e real. De Zeta Division 68%, bro. Ia uite pe ăștia cum intră. Nebunie, bro, nebunie de meci aici pe Europa. Foarte mulți au dat Zeta-ul. Să vină japoniezii, bă, la atac. Ce pantalonia de pe ăla pe el, frate, dă-te încolo. Punem muzica pe asta puțin. Ce sunt cu pantalonia asta? Ia mâncaia și pe pâine să-l mănânc. Don și-a schimbat freza de anul trecut. Cum schimb de la A la B, ce am pus? Eu am pus Zeta Division aici. Da, o să fie meci foarte tensionat. I genuinely don't think we could have asked for a better game to start the World Finals of 2024. So much exciting. Ba da, Crazy Raccoon au fost cei din Zeta Division care au câștigat 2 ani la rând. După aia Zeta Division pe Europa a câștigat. Ăștia sunt polonezi, bro. Full echipă de polonezi. Genială echipă, bro, genială echipă. Da puțin mai încet de la melodiile astea, bă, nu știu cum o să fie melodiile astea nebune. Pui la story predicțiile pentru mâine? Păi, cred că după ce se vor termina finalele, vor da drumul la predicțiile de mâine. Dacă nu vei sta pe live... Da. Cred că o să le pun la story, da. Dați un follow pe Instagram la madalin.23 și te pun acolo. Că mâine va veni episod cu 100 de trophy boxuri ultra. Am făcut opening, să vedeți episodul de mâine, e nebunie, am luat 50 de iteme. Nu cred că mai are și cineva global să ia 50 de iteme din trophy box. Am luat dintr-un box 2 skin-uri legendare și unul mitic. Care e? Nebunie, nebunie totală. Nu poți să treci de 1000 de puncte din prima zi, no. Ai stricat episodul că ai spus? Păi de ce să-l stric, bro? N-am zis ce și cum a picat din el. Bă, a fost din altul cu alea legendare și cu mitic. Tensai pe moment 100 e crazy. A furat pantalonii de la un mort, ăla de la cârâ. La 8 jumate o să postez episodul. O să pun la 8 jumate, că pe aia la 5 mâine vom face live din nou la ora 17. Ia să vedem pe ăștia ce mai zic aici. Gerul a tras Zeta în jos anul trecut, așa e. De a cărat Mio cu Vorbana Max, ai dacă ia Hidden Tempo sau Tensai Max-ul.
Te însaie pe max. And something that prevents something more tanky from Humble later on in the draft. Rival are really just making a claim that if you want to go după ce facem 1000 de puncte și mai putem primi puncte? Nu, 1000 e limita în prima zi. Sincer, ați avut noroc și am dat predict foarte bine la echipe. În trecut ne-am luat țeapă mult rău. Acum chiar am dat foarte bine predict. Cu cine s-au jucat? Două echipe și noi suntem cu punctaj de 800, 845. Și mai sunt încă 10 echipe să joci. Ce aveți? 250 pe win. Foarte mult. În anii trecuți parcă dădea 100 pe win. E ok, Ionuț, dacă te mai văd activ. One of the first picks that you would typically go for. Nu cred că suntem 4600 pe live. 4600 pe live și doar 3400 de like-uri? Ia uite, 4600 pe live, wow, bro! Da și voi acolo un live, vă rog din suflet. Ia să facem un Insta story. Dai pe stream bay. It's just crazy, and that just goes to show how much of an incredible matchup this is. The magnitude that we're starting the Brawl Stars World Finals 2024 off with. A double match point game for the first, and then we're playing World Champions against World Champions for the second. Uite, 4500. Ia, rapid. Și încă suntem 4500 de... Hai că acum 4400. Bro! Și după 79 de minute încă suntem 4400 de persoane. Aproape să îndeplinim goal-ul de recompense, așa că nu le ratați și voi. Am dat predict la 2 din 2 echipe, bro. Deci până la urmă am avut dreptate. Nostradamus-Madalin revine. And EMEA. I want to see whether APAC are kind of back on top, as it's been a bit of a while really since that time has been. Știți că trebuie să fac și o story atunci se întâmplă ca să iasă băieți. Bro, ce dominanță din partea asta. Semantic had to thread that needle here to make sure that the aiming reticle was going into the goal there, because that was a tight angle. We'll see Milcrio get his super. It means he has some defense against Rico, which is one of the big reasons that we see that Buster picked. What a super from Semantic to get the kill. They're all about to take down Milcrio as well and get another shot at the goal. Acolo are ăla din cetinire. Și ăla. Foarte ușor din partea Humble-ului pe Brawl Ball. Europenii sunt excelenți pe Brawl Ball. Rival esports over here. Definitely a good beginning over here, but no amount of comfort for Humble over here as they're just one step away from being taken down, losing a group stage match against a rival team that is certainly the underdog in the stare down. If you're Humble, this would be a devastating loss. They are up 1-0 here in set number 2. Luki from the long range, Semantic cutting off here. Milcrio with the pull, a nice tag as well. Semantic looking for the slowdown, and Melty once again rendered useless. Better lane matchups this time for Rival Esports. We'll see Milcrio on the left side pick up a kill, and Milcrio has that super. Începe meciul, nu-i problemă că reacționăm acum la el. Trebuie să aleagă, They should be progressing closer and closer to a level 2, especially if you can get Luki by surprise on the right. Every member of Humble forced into their own goal. Desperate supers and attacks come out. Shu with 1 kill. Every member falls. And that's goal number 1 for Rival. E o problemă cu... We've also consistently seen they're a good game 2 squad. They're going to be resetting here in the mid. Melty can't move left. Milcrio forced away. This time Humble are looking to take charge. Melty trapped in mid. Foarte agresiv Melty la acolo. For Humble as they look to push forward, not quite. Boss out with a super to eliminate Milcrio. După Madalin, hai cu la 1000 de puncte. Ăla prost, mersi mult de 10 frățioro. Vin acum, bro. Mai ales dacă câștigă Humble-ul și aici. Să dăm la Z pe subscribe acum. Mamă, ce bun e Rico, bă, băiatule, bă. Ce mai zici, bă, de Rico ăla? Da. Un jucător pe Rico poate să facă 1v3, bro, fără catering. Nu știu cât de n-a fost banat Rico pe harta asta. Și Sergio are excelent de bun, cred că e banat. Am jucat și ieri cu Sergio. Clancy excelent, mai ales la stage 3 dacă îți faci stage-ul.
Sunt câțiva brawler. Ah, uite care Sergio ăsta, Melty, bro, scuze. Se repetă, mă, sunt niște brawler care se repetă de fiecare dată. Ok, i-a dominat. I-a dominat și este 1-1 la total. Bine jucat din partea Humble-ului, bro. Squeak, totuși să vezi, e lucru mare. Ok, 1-1 scorul. Deci ăștia au banat Kenji, Motic, Angelo, Kenji și cu Grey. Ce v-am zis, bro? O să fie banat Kenji și cu Mola greu în turnul ăsta. Brock, wow. It's definitely the kind of brawler which is not too flashy. Preferatul meu, bro. I've always said it's a bit more more kind of safe pair of hands, but the wall break. Ia mă să-l vedem pe domnișoara asta. Singura domnișoară din turneu, băieți, voi vă dați seama? That's the kind of play. They want to kind of open things up as much as possible, as that Sprout can get so much control over the map if they're not careful. I don't mind it. Who are you kind of siding with from comp? Minutul, bro. Deci a spart peretele acolo, ok. Cu cine țineți? Zeta sau Crazy Raccoon? Moya needs to try to get a bit more splash early on. He needs that magic hand, something towards the end of the rounds. Ok, deci face același lucru ce și mie îmi place, să spar pereții, bro. Stau bine și cu Jin și cu Brock. Presiune unde Donație, bro. Hai de capul meu, ce tare se aude. Madaline, hai cu 4000 de like, un pun te pup, Madaline, hai cu... Te pup, Madaline, cu 4000 de like-uri. Te pup, bro, easy Alex, mersi mult de 2 orași. Dacă vor băieții să apese butonul like acolo pentru 4000. Cu Zeta sunteți și voi, da? Mă văd mult cu Zeta. Ratonii. Bro. Sincer să că am băgat la creație Crazy Raccoon cu compul ăsta. Really methodical, despite some great taps from Shitampo there as well, and the Hacks gadget combo just was not enough. Great start for Zeta Division now, but Moya has got the magic hand, and Shitampo has got leg form also, Tenso the Rocket Rain, and now it's starting to be Crazy Raccoon that are getting a bit more of that mid control. Dau un refresh, ziceți voi că sunt în urmă cu live-uri, dau după aia dacă e. Mamă, ce super, bro. And a swift takedown, making it a 3 versus 2 now. The exact answer we needed from Crazy Raccoon, and they do just that. Shitampo has the legs as well. If it gets to late game, he's going to be a big help in these closing seconds. Pearl over the left-hand side going to be doing more of the same on the opposition side, though. Still got a shield, but it's got a question of whether or not they're going to use it. Big hits coming in from Tensai, managed to make a connection. Da, a jucat foarte mult Sprout. Looks like they're looking for the gas as their answer. Bine din partea Crazy Raccoon, bro. And now we were following shortly after as we see Crazy Raccoon even the score in round 2. This round then for the first game. Va fi jumate-jumate, 50-50 meciul. Hypercharge still there with Meow and Supers for both Gary there and Nowie, so let's see how they choose to use them. So Hypercharge for Tensai also. Shitampo trying to work his way around and a good healthy wall there from Meow, forcing back Zeta, forcing back CR rather into that bottom left hand side as it was in that first round. A devastating spot, they won't get that at all. E bun părul care scutul acela și damage foarte mare când vine zona. Getting a bit more leg in that mid. Yeah, they're starting to gain some real ground back up, but in that instance, Meow's going to throw down a wall and try get control of this right hand side once more. Oh no, ia să văd cum dă. Dă super și după aia hypercharge? Ah, ok. Vai, arata superul. The shield was pressed as a bit of a countermeasure, but the pull was missed regardless. Nowie over the right hand side is marked. Wow, o să fie cărău peste ei, bro. Uite-te și tu ce le faci. Deci dacă cărău Crazy Raccoon bate Zeta-ul. Domu! Bine! Bro, un singur hit distanță! Să piardă! V-am spus că asta e de direct finală. Te pup, Augustine, mersi mult de tot, bro. Te pup, frățiorul.
going into this next one. Gonna have to. Asta e ca o finală, bro, ca o finală, e nebunia asta. Dau refresh, că dau refresh, dar cred că sunt în timp real cu ăsta, bro. Need to see a little bit more of an adaptation, a bit more confidence being displayed here from Crazy Raccoon as they're getting pushed around just a little bit too much for me. Could go either way, though, let's be honest. Hai, doamne, ce m-a speriat. Bine aici pe presiune Zeta. Ok, a dat și cu gadgetul, dar am putut să rămoare care scotul. A dat super la omorul pe Mio. Se duce agresiv Novi peste ei? N-ai meciul căroului. Carele care și lăsă familia să fie trans, nu știu bro, nu știu, aici la Brosta s-a văzut. Reverts the default settings of just playing this one a bit more passively and allowing the Sprout to do the work in the late game and the mid game, and kind of allowing them to just have this patience at the start. Well, Moya is certainly going to want to connect with Meow. In the meanwhile, it's the top of the gets the finding of Geru. Stau foarte bine și de la cără pe movement. Numai aproape stau de ei. Limita aia. Băi, ce dominanță, bro. Aoleu. Văd că se bat și ăștia, e decisiva la ei. Dacă bate Crazy acum Zeta Division, nu consider că cred că vor fi campioni mondiali anul ăsta. Trebuie să votăm de acum încolo numai Crazy acum. Am votat Zeta-ul că sunt europeni, dar în sinea mea știam că virul Crazy acum sunt mai buni. Da, o coordonare bună, că au movement, au tot ce trebuie. Poate aici cu spre autopresiune, care are superul Gino, dar nu vin ceilalți să ajute. Nu-i lasă ăla tensai cu Broco, bro. Again, this is the position that Zeta like to place Crazy Raccoon in that back left corner. They need to start to spread out. De acum stau toți acolo, ar putea să pună peretele să-și încarce superul Gino. Dar vine celălalt pe acolo, ok, bine jucat, Mio. Și încă un perete? Ce hit, aoleu, ce post a jucat Mio. Ok, bravo. S-a surcat mai bine Zeta-ul. Dacă mi-a murit vocea, nu, dar de seama pot să țip în continuu. At just the right time. He knew he was a couple of shots away from earning it, and it just came at a perfect time as Moya now with his magic hand needs to find a connection. 1-0 tot de Zeta. Crazy Raccoon have got to survive this one just that little bit longer on. We can just kind of pair things with Tampo and get that. 40 dacă ai, da, reușești leger. Că sunt mai multe meciuri și mai dacă bătezi MVP-ul. Mamă, Humble are 1-0, bro. 1-0 la setul are Humble. Mamă, ce super, bro. To make this the decisive round. CR need to get this one in the books and ready to move on to the next. Down goes now. Gus gonna retreat into the gas, and it's a deciding round to see who takes this first set. One round for the set, and there's a hypercharge there for Tensai, one there for Meow on the other side of Zeta 2. The Sprout Wall is going to be a big one to start things off. Deci clar, dacă va bate Zeta-ul, Crazy Raccoon, de acum încolo numai pe Crazy Raccoon ne ducem. Asta e ca o finală aici, pe cuvânt. Getting a much better position as a result of it. This hypercharge in the Geno, we've seen it not pay off, especially with a Pearl on the other end of the field. So that placement has got to be perfect, but already getting a good foothold in this mid on the side of Crazy Raccoon. I mean, Zeta Division is so scared, regardless of having three supers, because a cheap pull with hypercharge and a Brock with hypercharge is going to be a lot more devastating when you're trying to push up the map. Gero
Să știți că e forță, bro, cum e chiar talent. Mai nasole la bro când cineva spune presiune pe tine. Ratezi hiturile. Dar și știe, dă câte un hit. Nu știu, nu cred că are star power cu 4. 4 rachete, vai, 2 versus 2. Opa. Decisiva, bro, decisiva. Foai de capul meu. Ce splash le-a dat Tensai, bro. Foai, lelelele, 2-0. O, de fapt 1-0 la total. 2-1 la fel. Hai să vedem aici. Mai face și balancini după finalul ușor. Simule tot, bro, pentru ok, aici este 1-1 la seturi. Cine crezi că câștigă? Simul bradele de 25 de PLN, să știe! Care câștigă dintre care te referi? Campionatul mondial cred că crezi acolo. Nu știu dacă poate cineva anul ăsta să-i oprească. E decisiv aici, bro. Ori luăm puncte pe Humble, ori am pierdut. Câștigă rivalii scot. Am spus că și japonezii ăștia sunt periculoși rău de tot. Sunt periculoși, bă. Bine acolo pe agresivitate Humble-ul. Bine pe hit și gadget, forță, bravo mă Humble. Bună agresivitate. Ideea e că au range și cu Byron și cu Piper și nu poate să se apropie atât de tare de ei. Bun. Ok, gadget acolo. N-a reușit să-l omoare. Ah, degeaba ai sărit să pierd. Humble got to be careful about pushing too aggressively because Shu can shut them right down, and if Semantic and Boss get a little too close together, she's going to go for the two piece. But here's an anti-super once again, going for a kill on Boss. If possible, Luki wants to take it. Oh no. Over to Semantic, crashes into the wall. Vine acolo, îl bate pe Milreo? Pe Milbei? Nu m-a rezistat ăla, bro. Luki can't secure that kill. Every single one of those are going to matter in the long run. Boss is the president over here. Humble gotta protect him. He's boasting all 5 stars that spell the difference between loss and victory here for rival esports. It's down to the last 15 seconds. Melty's got this super to push in. Dacă vine acum cu presiune s-au dus. E ultima șansă ca să bată rivalul. Bine jucat pe gadget. Hai porceaci. Movement! Movement! Băi, ce movement pe Lucky, bro. S-a ferit acolo cu un gadget. Bravo, mă. Am luat puncte. Am luat puncte, frații mei. GG Humble, bro. Încă 150 de puncte. Cam asta este, nu? E maximum, am făcut 1000 deja. Pe refresh, la ce să dau refresh? Ia uite aici. Am 1000 deja. Gata, frăciuri, 1000 pe toate conturile. Gata, eu am făcut 1000. Easy, bro, easy. V-am spus direct, saca-pac. Acum să vedem ce facem la Crazy Raccoon cu Zeta Division. Dar dacă ați votat ca mine și ați făcut ca mine, nici nu mai contează. E irelevant. Antrenat pe 6 conturi, easy 1000. Uite-te la Crazy Raccoon, da, se aleg compurile deocamdată. La mine e băguit, e blocat la 1000 de puncte, trebuie să am 1150. Nu e blocat. Nu e blocat, se oprește la 1000. MVP of the match, îl votăm să fie. Tema. Oricum, am atins 1000.
Uite aici. Recompensele. Deci e blocat la 1000, bro. Mâine se va da drumul până la 1600. Nu, până la 1500. Până la 1500. Și uite. Star drop-ul trebuie să vină acum. Star drop, frumos. Și star drop rank. Easy, brother. Cum dau clean la star drop-ul, se apară pe joc la inbox. Gata, tăticu. Uite ce spune aici. Și că high traffic may cause delay in rewards appearing in the game. Thank you for patience. Deci au spus că o să aibă delay pe joc din cauza cât de solicitat este site-ul. Putem să dormim liniștiți prima zi, da. Prima zi a fost cu succes. Mâine la cât live? Tot la ora 17, că la 17:30 vor începe semifinalele. Dar acolo va fi mai greu să facem puncte. Pentru că vor fi mai puține echipe care joacă. Promovare pista zice, nu știu în ce măsură te pot ajuta, brodere, frumos, follow și mulțumesc pentru donație. Ok, a început deja, bro. Și iată ce joacă Novi cu Frank. Du-te, Novi, dă-i gol! Nu, bă, ce gay ne-ai suferit. Urăți gay-lo. Dacă nu fac azi 1000 de puncte pot recupera mâine, da, corect, dar face asta sigur. Că mai sunt multe alte echipe. Dacă stai aici pe live și cu întrebări, cu MVP-uri, faci lejer azi. Mamă, ce bine acolo! Nu poți să faci 2000 astăzi, nu? Oh, no. I-a luat el primul intenționat pe Franco la să-i dea contră. E easy gol. Boys, pare rău, Crazy Raccoon arată foarte bine. Chiar îmi pare rău. Nu știu ce m-a făcut ca să nu votez Crazy Raccoon. Probabil doar ideea că sunt european. Și am zis, poate există o șansă. Dar... de acum încolo votăm Crazy Raccoon la orice meci posibil. Dacă vrem să luăm puncte. Sunt prea creier chineză, e bă, japonezi ăștia. Da, am văzut evoluțiile de pe clip. Fai, ce a făcut el prima acolo, nicio șansă. Dacă sare și dă gol. Cum să faci greșeala asta, bro? Mamă, ce dominanță din partea Crazy Raccoon-ului, bro, sunt creier oamenii ăștia. Chiar arată mai bine ca anul trecut. Și cum joacă așa. Cine nu? Se joace joacă așa. Cu tableta pe asta pe... Will win these matches ca 74 versus 26%, da. Era logic să fie statistici așa. Te joacă așa pe margine, bro, așa. Ne dau greu reward-ul, le-am primit doar 2 până acum, da, o întârziere. Vine acolo. Și bate. Bai, frate, cât de OP poate să fie Kenji. Ireal. Gero's just going to tickle him. Let's be honest, you've got to have Novi there in full force. Jumping in now then is Tensai cycling beautifully and staying alive. No, Franco ăla nu va face nimic. Franco are o contră fantastică. Și Gale, și el primo. Kenji e și el acolo să fie pentru ce e nevoie. Bine acolo pe super. Mamă, ce movement la sit and tempo, bro. Uite-te și tu ce-i face lui Frank. Nah, insane, omul meu. Ai de viața mea, ce bine joacă, bro. Uite și cum a sărit în ultima secundă de super a lui Frank. A dat golul 1-1, ok. Nu știe Gil ăla, nu te poți apropia de el. Da, mă pe Sergi. Și-a pierdut și-a prins. Dar se poate duce? Bro, e 1-1 scorul.
Ah, dai fail Primo pe defense. So tense as now Crazy Raccoon joined this for the defense. Navi's got to heal up now. So much really pivots on this Frank pick, being able to make something happen here, but Tensai is the thorn in that very idea. Moya low, Tampo on the right-hand side, low also has got to be a pitch-perfect defense for Zeta here. 3 consecutive smashes, and Tensai's got to think twice. Tensai still lives though, he's got all of them there. The little knockback available from Moya, will use the hypercharge in there as well. Puts it into the hands of Tensai. Ce arătam eu acolo, ce hit. Buy CR a bit of time for some respawns, but Meow wants the ball. He's trying to find it, jumps, he gets it! Jump. The knockback's there, Kenji's lighting, but the ball comes in. Bravo, mă! Hai că s-a jucat, sincer. 1-1 scorul pe Brawlball. Ce emoții, zici că e finală? Păi da, asta e ca o finală. Sunt foarte bune echipele astea două. A greșit în secul să prola pe Serge. It's going to be a tough one. I feel like they are struggling against this Kenji. No doubt about it. They've proved to themselves, most importantly, they do stand a chance in this set. Pare mai bine Zeta acum. Da, mă, ce pasă! Kevin De Bruyne! Direct al Brostasului. Wow. Îi dau drumul la joacă, bro, Zeta. Bine jucat meu acolo, dacă te dea și hit-uri și l-o omora. Am crezut că dă pe lângă. Jump from Tensai will secure it, and he does cycle it out as well. Now pinned into this kind of body. Are super el Primo, asta e nasol. From Serge will counteract that, and the Stu will be able to run away. Surviving is Meow now, but it's passed over to the left-hand side where Moya awaits. No super in hand, but that will be one. Now the super comes in, can the pass go through? And he finishes the super in time and denies CR a goal. Da, credeți că ajută chestia asta ce a făcut acolo? Nu prea cred. Grație-i banul să ți-l bage prea toxic Gale, bro. Și Gale și el Primo. Dacă i omora. Are gadgetul ăla care să nu primească knockback. Hai că a sărit greșit Tensai. Bine acolo, au și omorât. Ah, da, super, o boi, incredibil. Bine pe super. Now we're looking for a super now, can break open all these walls with a single play, but yet to be able to get it to Kendrick. There's the super, can they take it? Nu, ia la mingea și cred că fuge cu ea. Who saves CR once again? Now it's them on the attack, can they find the winner? This is unbelievable, but it is still Crazy Raccoon that are only one goal away from taking this series. A perfectly timed jump into the hands of Garu, who should be able to now dash force to get the ball. It's just Tensai, he's got gadget now as well, and that's got to be on the minds of Zeta. Tensai goes for ball, but actually plays it straight into their hands. Face meci! Da, bă! Mamă, Zeta! 1-1! 1 la total, au jucat-o, bă, au jucat-o, lasă-o naiba. Unde ați văzut voi meci până acum așa? Cu tensiune. Bă, băiatule, bă. Nu am delay, întârzierea și de la live-ul meu. Puteți să dați pe viteze de redare ori 2 ca să fiți în timp real cu live-ul meu. Bă, băiatule, bă, incredibil. Mai e și mâine, mâine vor fi semifinalele și duminică vor fi finalele, la aceeași oră începem. La ora 17. N-am delay, bro, că dau restart și sunt în timp real, uite. E în timp real, doar că e delay-ul de la live-ul meu că n-am ce să fac. Cred că să dați voi pe viteze de dare ori 2. Fai, pe capul meu, a câștigat Zeta, nu, e 1-1 scorul. Sunt curios acum ce e, Bounty presupun, nu? Ca și la toți. Da, să vedeți acum pe Bounty pasivitate. Eu țin cu cârâu, dar comeback-ul a fost Fire. Da, na, până la urmă depinde ce ați votat. Mamă, mie 18 kill-uri, bro. Insane. Asta zise Sergio. Chiar e incredibil în momentul de față. E 2-1, bă, 2-1 la Brawlball. E 1-1 la total.
Mi se pare mie sau Gero are hyper pe stu. Dacă la friendly battle poți să ai hyperurile normale, ăstea normale, cele noi. Dar n-ai voie să le folosești. They're sweating on the stage, we're sweating on the desk. But I mean, what a spectacle. It really, really was. I mean, we knew coming in, au voie cu hyper noi, dar n-au voie să le folosească. It was going to be spectacular. And both teams there just proving that to be true. A wonderful draft. We've got to give our blessings. Echipă ții cu roșu sau albastru, țin cu Zeta că sunt europeni. Și am și votat. Dacă ai 0 puncte poți să recuperezi mâine, poți să recuperezi chiar și astăzi. Mâine vor fi sferturile, semifinale și finala se joacă în ziua 3. Da, corect, Gabi, ai dreptate. Pentru că, uite, arată aici. Dar apare predict loc. Mamă, la 3:30 dau drumul la voturi, bro, mâine, wow. Deci nu dau din seara asta drumul. Aici arată, uite. Ziua a 2 vor fi 4 meciuri. Puține meciuri pentru mâine, dacă stau să mă gândesc. Dar cred că o să fie best of 5. În care veți găsi. Salut, Anto. După ziua 3 vor fi 2 meciuri și Grand Finals 3. Astăzi sunt 12 meciuri pe 2 streamuri diferite. Recompensele le primiți cu întârziere pe joc. Zeta Division certainly a lot of ranged options here. Byron hasn't really made a play yet today in the draft. I'm really kind of hoping it does come through here for Zeta. Gus is their first idea. Definitely very much now a first. Am făcut 1000 de puncte, 45 de minute și mâine fac 100 puncte, că nu mai pun la nimic. Cât durează asta turneul? Bă, nu știu să zic. Eu am primit 3 recompense, rank star drop, random star drop. Nu am primit rank star drop și alte nu le-am primit, bă, incredibil. Ok. Yeah, well, I do like the Gus as a first pick. I will say Nani adds that kind of sharpshooter that you wanted to see, and also kind of does well against the rest of the sharpshooters with that extended range, kind of sprays out at the end and makes it really, really tough to dodge if you're someone like Moira or someone like a Piper, as well as that RT, obviously. So we'll see what Crazy Raccoon do have to answer that, because Gus and Nani. Mersi mult, template de abonare. Dacă mai facem puncte, se acumulează pentru mâine, nu se acumulează, se limită la 1000. Da, acum votați degeaba, dacă ați făcut 1000, votați degeaba, că nu mai ajută cu nimic. Important e pentru cei care nu aveți puncte maxime să faceți de asta să vă fie mai ușor pentru mâine. La ce oră putem vota mâine? De la 3:30 vă că apare aici, deci o să postez înainte de live un story. Sau cred că votăm chiar pe live, că dau drumul la ora 5 la live și dăm predictul la echipe. Dar vom vedea de astăzi cam ce echipe vor fi pentru mâine și dăm cu presupusul, știi? Chiar dacă nu putem să votăm de astăzi. Oricum, Crazy Raccoon cu ZAU sunt foarte bune echipele. Pe lângă ce aș mai vota ar fi SKU cu Humble-ul, că vor putea face ceva surprize. Get your goods, get back out again as well if you're playing it, and the technique of Crazy Raccoon really does lend itself perfectly to a brawler of that very nature. I mean, we could be in for a real treat if we see some great plays coming through. For Zeta Division, they might be opting potentially here for a Pearl. We've seen that kind of combination with the Gus come in. Ooh. Penny. That is a bit of a controversial one. Certainly one that's coming forward a little bit more in the pro scene. But we've not been a massive fan of it. Trebuie să câștige Zeta și anul acesta. Nu, și că sunt bune rău. V-am zis că va fi 50-50. Uite-l pe băiatul meu aici. Ce să bată ăștia pe... Aici Joker și Linei o să bată Fiat Esports, o să fie puncte ușoare aici. Hai să vedem, da, deci la toți vor fi aceleași mape bounty. Penny, bro, nici nu poți să folosească hyper charge-ul pe Penny. Totuși, ce interesant ca să joace ZAU cu Penny. Creier Tijin. Sincer, s-ar putea că rău să-i bată.
Penie varza, bro. Și ce ratează acolo. Și pune ok tureta, e bine. Dar au încă mai bun crău. Da. Cu siguranță mă gândeam la asta să ia tureta aia acolo. Și cu cât va sparge pereții mai mult, cu atât nu se mai vând spune tureta. Un pic prost din partea Z-ului. De patul din spate ca pe vremuri bune în dreapta. Gero having that shield, such a great thing to have on the defense. It's just the blue star so far. Keep coming around, he's going to cycle, finds the connection to Moya. But Moya stays standing. Division holding well under the scrutiny, it must be said. Division managing to spring back out, and there's the kooky popper that secures the kill. Extends the lead to 3. As Crazy Raccoon kind of look up a really big hill here in bounty. 30 seconds on the clock. Hypercharge ready to roll. Going to be used there as well. We've got the shield available from Gus too. Shitampo going to be the target. Bine, mă! Extends it to 5. I-a dat hitul Gero acolo, a contat mult. Here for Zeta who've not missed a step, but there is still time. 15 seconds Dacă now. 840 leger. Crazy Raccoon. They've got to find 6 stars or get a combination with the blue. Gary Paulin pops the shield. They're still staying standing. Dă teleport în site. Și l-a luat pe Mio. Trebuie să aibă grijă. Trebuie să aibă grijă, bro. Să nu moară. Da, mă, bravo, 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 1-0. Mă, decisiv ai match point-ul pentru Zeta. Ui, de viața mea. Și mă moară melodia asta de win. Nu înțeleg de ce au băgat melodie de asta. With a match point, Zeta Division held strong with the blue star for so much of that game, and in the closing seconds almost flipped right in front of their faces. But now only 2 minutes. Au ținut bine Zeta-ul. The adaptation there from Crazy Raccoon to being tampered to that left-hand side instead of the right. Ce bine că nu l-a tras prin perete. A scăpat pentru moment. Ce-a ratat super-ul. Ai de cap, să fie o problemă. Iară pune presiune pe ei. Da. La ce compare Zeta? Mare mimilarea să câștige, bro. Le trebuie ceva noroc. Creu își folosește gadget-ul, si te tempo are și el, nu si te tempo Moya, super pe Jin. Tureta nu o să poată încărca atât de ușor Mio să pună pe hartă. N-a să ajute superul Naniului, au HP prea mare pe unități. Meanwhile, Crazy Raccoon still have the lead, but definitely a miss onto Geru. Moya should have done better. Felt like he had quite a lot of free roam ability there. Nobody was really pinching him. A couple more tiles forward and the pull would have just hit with a quick click of the auto aim. Ce să încarci vere hypercharge-ul pe Nick, că nici nu vezi. Nu vezi să-și încarce superul, da barem hypercharge. A pus tureta, da, dă la superul, dacă și încarcă superul. Wow, unde a pus tureta, bro? De ce a pus-o așa? Hypercharge coming in now. This is a huge peep. Potential connection finds Moya there as Zeta continues to keep the pressure on now. Closing in. They are looking for this star. Tensei has the TP, but where will he go? That's the question. Shield handed over from Gero there to Mao. There, Tensei is low and falls as well. Păi nu te cred. Nu te cred. Nu! Nu! There is still time. Will Zeta find a pickup? Hypercharge for CR. The turbo is low, but surviving on. The pick comes in. Crazy Raccoon survive. 1-1, bă, ce meci. Decisiv a avut, bă. Mi-a tras grei tureta cu gadget-ul. Ah, ok. Dacă reușește la cu Nani să fugă. I love it. A miss walking Kane though from Tensei. I'm not loving that as much. Already Zeta getting themselves stuck into this mid, getting that blue star again for the 3rd time running. And now running back to their spawn marked up there. There's nobody there from that RT connection. We did see Moya gain that magic hand, connected most importantly. No more time for misses now. This is the final game of this series, and whoever wins it will take this in their set, get that early advantage in Group C.
Both Tensai and Meow really want their supers, but aren't willing to overextend and take a risk to get them. Stampo finding some great shots, wonderful pinch over, but Tensai can't hit his shots. And the same for Meow. The ability on this left-hand side to juke is just so good. The walking cane's there. Frumos pe movement, dar dezastru. Hit care hitul ăla mai lung. So much pressure. 1 minute remaining on the clock. Putea să ia orice în afară de pe mine. He'll be working his way around, gathering more damage. Tensai's knocked back into the arms. Frumos acolo. Just about survives. Good, solid connection, but Tensai kept his cool and did not TP away. And Orbi there so low that shield is keeping him alive from that Gus. And a perfect TP there, but Tensai couldn't get the follow-up. E varză pe mine, bă, e varză. Nu trebuia pe mine, niciun caz. Tensai being the cleanup crew makes this a 1-star win. Cred că mai bine luau Byron Piper, dar cred că a fost banan la asta. And I think the Gus shield was missed in there as well. GG, bro. Huge waste and a big star loss for Zeta Division. 25 seconds. Din cauza Penny-ului au pierdut clar. To claim back a ton of stars. They've got the blue, but they need 3 at least, and that'll be Tapo Moya or just Tensai all around. Pip coming in, finds it. Still 6 stars, and the blue with Crazy Raccoon. And Zeta down 1 man. Can't really go for this push. But enough time to do it. 10 seconds there. Vengeful Spirits come out. Return to sender sends it straight back to Moya. But 5 seconds. Will it be done? The pull's going to be missed. Meow surely going to fall. They do nothing but extend the lead. GG, bro. Crazy Raccoon beat the world champions. GG, bradere, bravo, n-ai ce să faci, asta e. I guess there's some developments ever Asta este, am pierdut puncte pe ăștia, n-am avut de ales. Shortly, I believe it takes a minute when they pick one of the new hypercharged brawlers because they have to actually move their hypercharge button around and all that kind of stuff behind the scenes. So it takes a little minute extra. Deci din 4 echipe am pierdut puncte pe o echipă aici, pe Crazy Raccoon. It gives us a little more time to pry into this rivalry between Coach Roll and Ești bun, de acum încolo să-i votăm, n-avem de ales. Oricum a fost meci strâns, dacă era best of 5, se puteau întâmpla mai multe, dacă stai să te gândești. You mentioned that we see that El Clasico of SK versus AQM. Asta e că încerc And we aici să even dau saw un some other refresh. grudge matches out here. SK Gaming and Foot Esports, that's a grudge match MVP over of the last year. match. Now, you know, Și coaching staff nici nu changes știu, and everything. votăm But degeaba if că you nu haven't mai watched that contează. documentary of SK Ma voi versus să Foot, then votați. you absolutely should. And Pedro was a key player in all that happening. But I still got one more for you. In fact, Tribe NA versus SK. That's Coach Roll over at Tribe NA versus SK. Unde-i Tribe-ul? Tribe-ul nu s-a calificat, mi se pare, nu cred. But it's not Da, că one n-am out of votat nici disrespect. echipă In pe fact, Tribe. it's the exact opposite. It is out of mutual respect for each other in the desire to be the victor. Yeah, I mean, if you've spoken to Roy, if you've spoken to Zeta n-a ieșit Pedro, din turneu, mi se pare că mai are o șansă. Right? And there's just such an amount of like respect and love for what the Mai are o șansă ca coaches să iasă bring pe to the locul table as 2. well. Those have been some of the like most symbolic. Ia să dau aici un refresh. Facing each other now already. Of course, there's only one of those two teams that is gonna go through this match with a victory. Of course, it's a group stage, so no eliminations just yet. For Foot Esports, this is, I believe, their first match of the day. SK Gaming, they already have a victory over Elevate. Că de pe ăsta mă deconectez. Măcar îți caut să facă performanță. Așa e. Bun. Bun și ieftin. Așa deja au început aici? Ia vezi, mă, cine bagă bro acum? Le bagă altă hartă? Dau pe repede înainte ca să fim cu 0 delay. Which so far have great positioning. The super are going to be a little bit of a miss there from Pekka, but it does remove some bushes as well. S-a făcut un K. Vă mulțumesc pentru 4100 de like-uri, nu uitați de butonul de like să dăm și noi skin-uri pe Angel Max la 5555. Deci mai au o șansă ăștia de la Zeta. Here comes Motep on the left side, getting some damage in on Yoshi with a laser from Pekka, and more damage on the safe. Yeah, that's a nice thing with the Byron. It's going to help Daryl get to the safe and stay on the safe line. Să știți imediat. Faci promovare pe Instagram, mai dăm. Nu fac, brother, că nu știu ce măsură pot să aduc măsuri mai toși. După aia mă simt prost dacă nu pot să nu. Nu-mi dau mie follow pe Instagram, da, bare. La probări.
Adevărat, dați și voi un follow la madalin.madalin, că aici o să vă pun echipele pe care o să le votăm pentru mâine. Ca să dăm predict. Mâine trebuie să avem grijă fantastică ca să votăm ce trebuie, că vor fi doar 4 meciuri. Mamă, ce comeback din partea SK-ului, bro! Deci n-au voie să folosească noile hypercharge-uri, că așa le-a pus regula. Mie nu mi-a dat nicio recompense. Eu am primit 3 recompense, dar la primești mai greu pentru că trebuie să le primească foarte mult. Cool win this match, mamă, 46% ia fiți de aici. 46 repli totemul, 54 SSG-ul. Nu înțeleg lumea de ce votează SSG-ul, bro. Nu înțeleg. Repli totemul o să fie nesuperioară SSG-ul, o să vedeți. Foarte mult susținător ai SSG-ul. Ați văzut cum a fost și versus zic ăia, pionieri și-au pierdut. E underrated SSG-ul. Păreri, match Zeta vs Crazy. Foarte tensionat, v-am spus că va fi 50-50. Va să câștige orice echipă. Mă, ce bine a jucat pe Melody acolo, linei. Uite și tu cum face stânga-dreapta foarte bine linei acolo. Păi, unul dintre cei mai buni jucători linei, ca să nebunesc. SK-ul sincer va face spectacol și mâine. Votează SSG-ul din cauza la stats, că au avut multe win-uri. Păi da, dar nu s-au întâlnit deloc cu europenii, asta e ideea. Pe America sunt slabe echipele. Băi, frate, ce le-a făcut acolo cu Melody. GG, mă, easy win. Easy win, bro. Până acum aveam full predict dacă votam Crazy acum, voi vă dați seama? Ce parcurs nebun! Nostradamus Madalinus. Uite, vin băieți grei. Repli Totem, o altă echipă bună, bro. Văd Repli Totem, Crazy Raccoon, Zeta Division și cu SK-ul. Ca echipele astea să fie în sferturi și în semifinală. Dar nu știu dacă poate să le facă față la Crazy Raccoon. Cred că vor fi campion mondial Crazy Raccoon anul ăsta. La cum i-am văzut să joace. Mi-a mult ales pentru play, bro. Ce naiba joacă cu SSG-ul ăsta european pun? Ok, hai să punem asta aici pe mut. Dar și acolo se aude muzică, bă băiatule, m-au rupt ăștia cu muzică. Punem puțin pe mut așa. Dacă am 750 de puncte, ce pot face azi? Pot face azi 1000? Da, poți, că numai dacă vom tezi MVP-urile poți să câștigi. E lejeră, brodere. The thing is, they had literally the worst run of any team at World Finals through the regular season this year. But as you said, blitzed through the last chance qualifier, and a lot of that was thanks to iChaos. Obviously, we know his favorite brawler. Mâine primim recompensele, ar trebui astăzi să le primim pe toate, că mâine vor veni altele. That's the selling point for Toti Esports. 100%, and iChaos is definitely an individualist, kind of player who really looks to try and take the game. Că te gândești că rău a fost coach de Zeta anul trecut? Da, dar tot la fel meciuri foarte bune. A fost clutch-uri de meciuri. South America, blessed with great representatives here. Firecrow, one of the most feared players. Crezi că au ăștia 0 ping? Păi, și dacă n-au 0 ping, nici nu contează. E irelevant, pentru că toți au același ping că joacă acolo în platou. Ia uzi. Te vedeți pe tine la Worlds? Nu cred. N-am răbdarea asta, brodere.
The World Finals. Păi eu dacă îmi iau bătaie și sunt ăia toxici cu mine, mă duc peste ei, sar peste pupitrul ăla și le-au de gâpă chinezoiule, le-au așa de plete. De mă banează ăștia, după aia mă banează de pe toate platformele. Hai nebunii la cap. N-am răbdare. Îl fac pe ăla permanent, îi pun bigudiuri. Lui chinezoiul ăla. Cine crezi că va câștiga? Crazy era acum. Dar să vedem cum se descurcă repli toate ouă. La limită s-au calificat în finala anul ăsta. Sau cum a fost Toxic și care au fost, bro? Că știu că a fost, ne-am uitat la o finală mondială. Nici n-a dat mâna cu ei, parcă Gugu ăla sau nu mai știu cine a fost cu echipa cealaltă Toxic, cu Tribe-ul, nu mai știu, sincer. Parcă aveau numele Eclipsar vs Tribe și s-au calificat la limită și Gugu n-a vrut să dea mâna cu STM EKP-ul. Angel Boy n-a dat mâna cu Gugu. Angel Boy n-a dat? Ori Angel Boy cu Gugu, ori Gugu cu Angel Boy. Invers. Gugu cu Angel Boy, bro, aia zic. I mean, as well, speaking on Space Station, the year that they've had through the regular season, it was so far up at the start. 2 monthly final wins in a row, kind of putting foot completely in the shade at the start of the season. Then they started to drop off. Really wasn't the best for Space Station. They took a couple of losses to Fort. Bro, adevărat și Tyrant ăla, când s-a învârtit prea devreme și a pierdut meciul, a pierdut calificarea, ce karma și-a luat. Aia nu mai știu că s-a întâmplat acum 2 ani, cred. Karma vieții lui. Faisic nu e nicio echipă. Uitați de butonul de like să facem și noi 4444 de like-uri acolo, rapid. Like chiar în momentul acesta. Da, pe Sigera, când era cu Sigiu. A fost acum ceva timp. Aia zic, Davide. Așa pe stream-ul B, că se bat. Because Max is actually going to form a pretty consistent mid here. Also, when we look at SK Gaming, what's their mid going to be? I'm looking at 2 lanes for SK Gaming, and they had this last pick to save your mid selection for last pick is very unusual. Când mai faci like mâine la ora 17, că vor fi sferturile și semifinalele. Yeah, this last pick is gonna have to be a pairing with that kid, and of course, it's gonna be a Frank. I was thinking maybe there. Ok, hai să ne uităm aici. Ăștia se joacă pe cutii de carton. Ăștia studioul, da, în B. Nu sunt în urmă, e live-ul meu în urmă, din păcate. Pentru că am delay de pe live. Dar dați pe viteză de redare ori, uite, fiți atenți aici, ca să fiți cu live-ul meu în timp real. Dați aici pe setări, viteză de redare și dați pe ori 2. Și la un moment dat o să se blocheze puțin, uite. Și acum când s-a blocat, practic sunteți în timp real cu live-ul meu. Uite, am făcut 1000, am votat Raccoon, cu voteze MVP-urile, după fiecare meci MVP-urile sunt votate. Să se termină un meci ca să poți vota. Hai că până intră ăștia, văd că joacă ăștia. Și vă caut gen grab. Darin cu Lola și cu Surf. Frame Kit cu Max, bro. E incredibil Surf, pe cuvânt. E un brawler fantastic. Not ideal. Gem carriers out here. That's Lana with 4, Yoshi with 3. Pekka's looking for a hypercharge. Lana tries to get right under him, but still manages to se gândești și Lola e puternică, bro. Mai ales cu clona aceea. Dar nu se duce tot timpul agresiv. Mamă, ăștia au luat Ruffs, brother, ce echipă și-au făcut Space Station. Aici sigur cred că o să facă schimbul. Și Mauri o să dea
Luai Chaos, Angelo. Now will grab gem number 10, but of course he's in the back line, so that's a quickly interrupted cannon by Foot. Yeah, didn't really have much interest in rolling all the way to safety. Knew what would happen if he did so because Pekka still has this super at his disposal. Now Yoshi is 10 gems strong, running for the back left. E bun, mă, e bun, Sergio, e bun la orice, frate, sigur va primi Sergio. Sergio Mohenji. Bine, Roescau, arată foarte bine. Cred că sunt easy puncte luate pentru Roesca. Cei care mai aveți nevoie. Mai e cineva care are nevoie și n-are 1000 deja? Și Rico, așa e, și Rico și Serge, Mohenji, Brawl nou e nou, nu o să primească nerd deocamdată. Da, mai aveți nevoie de puncte? Deci ăștia au Bell cu Melody și cu colonelul Ruffs. Space Station o să piardă, cred că din cauza brawlerului ăsta nebunesc. Au brawler of meta rău de tot. Bine, nici ea n-au cine știe ce. Trebuie să tot au avantaje scau. Deci ar trebui să ne uităm mai bine aici. Mamă, fii atent aici, fiu tiu, brother, se duce cu acolo cu Darin și intrați de super. Nu. Dacă avea timp. GG, bro. 1-1 la ăștia aici. This may have been a deadly mistake. Play with Chaos and Maru. 1-1, bro. Unless he wants to cause a little bit of damage boost, in which of course he can toddle over there and spend some time with the rest of his team. Yeah, well, this is the thing. I think you've hit the nail on the head there in terms of what the team. De Marcel buze senzuale? Nu mai la nicio echipă, Marcel. Marcelino. Marcelino Cocojambo. Oh, ce zic Agaki, munca, la ce ai dat, brother, la Baros? Ai pierdut spectacolul. Am mai 3 star drop-uri, dar eu am făcut 1000. Mi-aduc aminte de când a jucat SKU cu Edgarul. Tufa, nu mai e nici Tufa aici. Maru Gagicaru. Însuși el, bro. Însuși Maru joc. Bro, vezi că ăștia stau bine, fiu de data aceasta. Mult mai bine. Am făcut 740, dar am primit un star drop, da, cu toți am primit puține recompense, pentru că au întârziere. Abia să dăm următoarea predicție să pun și eu la fel ca tine. Ho, te pumanule. Aia zic, bro. Și dacă nu, o să iei din MVP-uri lejer și mâine, așa zic. Ia să vedem. Maru totuși a luat Angelo, mă mir. E o problemă Mauri până și încarcă superul cu Obit. Can really put pressure down this 8-bit with those bouncing shots. Now we're starting to see a little bit more of the idea, and it is the sandbags with the rough to try and set Firecrow up to be a nuisance in mid. Sincer, și văzut Obitul să țină mijlocul, dar să-i dea contra Bellu. Nu-i de joacă. This is what we talked about though. Space Station using this comp to control the middle part of the map. Maru, like we said, can break out of his own half, but wants to take that off angle that only Angelo can really assume here. Walked into a nest egg, but isn't punished for it. Edinho comes in yet again. Ce a jucat-o Edinho ăla fără Caterinca, bro. Mamă, e insane, bro. Și fiți atenți aici, ce competiție fantastică. 9 la 8, bro, ca să câștige SKU, mai trebuie un singur gem. S-ar putea să câștige SKU, să ia gemul. A luat chiar 11 la 8. Se duce agresiv 7 secunde, 6. Aproape să-l omoare pe ăla. Trebuie să mai ia un gem ăștia aici și o să ia, cred. 2, 1.
A câștigat SK-ul, băieți, am luat puncte pe SK, GG. Vamos. Deci care ați votat SK-ul ați câștigat puncte. Da, aici nu se pot apropia să dea damage pe Haze, frate, ăștia de la repli totem, no way. Deci doar pe Crazy Raccoon am dat fail astăzi, dacă îi votam, aveam full win. Chestia e aici pe final, dar nu poate să dea Marugagicaru să dea mult damage. Pentru că ăștia fac respawn-ul. Vreți și compune repli totemului, fără castelii. Maru able to pop the super and get some extra health now. We're down to 10 seconds left in the round. Space Station 82 still, but they've lost Firecrow. Edinho barely clicking on. And here comes. Bă, ești nebun? Bă, ești nebun, ce comeback! Au stat bine aici la final. Băi, lasă-o, naiba. Nimă că și-a vopsită la unghiile, mă capă. 2 minutes of pain, but 30 seconds of success. And they take the first game against Space Station. E greu cu obitul până și încarcă tureta. Recompensele Event Brawl Stars, să te conectezi cu Supercell ID-ul. Totem are going to be looking for a much better start. Regardless of the win, they did not look comfortable in that first game. Maru, assuming his position over this left-hand side, going to try and keep the range and not feed the Melody super as early as last time. And this time for Totem. Acum parcă stau mai bine repli totemul cu agresivitate. A ratat superul Crow. Din Fire Crow care e cu bel. Are turetă totuși, stă bine acum pe defense obitul cu tureta aceea, că dă un extra damage. Eu sincer n-aș fi mizat pe Angelo pe Haze. E bun de bătaie Angelo de control, dar să dai damage pe Haze cam greu. Bine mă, stă bine rău repli totemul, într-adevăr. Până și-au intrat în mână și teleport acolo frumos. Then of course can threaten Edinho with huge amounts of burst damage. Edinho wants to come forward now, but as you mentioned, Gadget's going to be important for Melody to get in there, and she needs 3 music notes to have that shielding. So here comes Edinho, comes in. Edinho la ce dă damage. Fuuu, nu l-a bătut. Bravo. Cycles super back, down he goes. Chaos now moving forwards, trying to pick up Firecrow before he can get to this super. Does make sure he doesn't secure it. Edinho trying to power through, picks up that power up along the way. Now making the move over the right hand side, but runs out of supers. Can't make his way towards the safe just yet. And a good pinch between Mori and the respawning player will be a big help to Toti. Edinho's in trouble here. Very compromising position as Chaos eventually burns him to a crisp. Maru with the hypercharged super means he can move with it and get healed up. Virtually unkillable within that window. Now playing from within the damage booster. Nu cred că au cum să dea rush SSG-ul, sincer. Mai ales obitul dacă și încarcă superul. De seama dacă era la obit și hypercharge să dea fai, rupea. Rupe pe obit hypercharge. Da, 1-0 pentru obit totem. Destul de leger. Arată bine și repede, sincer, dar nu cred că vor bate Crazy Raccoon, sincer. Nu cred. Mâine o să faci like când vei vota predicțiile? Păi da, că la așa ora 17 vom face like, la 17:30 vor începe finalele. Și vom da predicțiile. O să arăt și pe Instagram, gen, dați-mi un follow aici pe Insta. La Madalin pe 23, o să pun și story. Recompensele o să vină, dar cu întârziere, nu o să vină toate odată, pentru că trebuie să le trimite la toți. Nici eu nu am trimis pe toate. Cine crezi că și a cupa Crazy Raccoon, clar. Iar mâine consider că o să fie Zeta repli toteme SK și cu Crazy Raccoons. Te pup, manule, mersi fain de tot, bro. Ne-a fost lină. Da, o să pun story, dar oricum vom vedea astăzi care sunt echipele ce vor juca mâine. Ok, MVP of the match. Aici la SK.
linei, da, oricum. Easy puncte pentru voi. Mie vedeți că votez și votez degeaba, că am 1000 limită. Deci, votați să luați MVP-urile. Stamina nu mai joacă săptămâna nouă, că nu s-a calificat. Open up the map a little bit, set up some of your longer range brawlers, maybe allow a Dino to benefit from the empowerment of the supply drop itself. That Master Fletcher gadget used there by Angelo, the pick off right at the start of that second round, really set the tone for Reply Totem to take it away. Now it's best of 3, folks, so Hard Rock Mine has to be victorious here for Space Station. Mai pot face 1000 de puncte dacă am deja 640 lejer. Nu mai MVP-urile dacă le votez faci. Deci crezi că nu sunt echipe de români pe World Cup? Bă, e mai dificilă treaba. Noi românii n-ați văzut, uite, de-aia vorbeam ieri cu Dromi și cu Agaki, că m-am mai pușat în trofee. Toți cei care toți cei care îmi dădeau snipe-uri, știți că eu pușeam la rank 35-uri, da? Și am făcut rank 35-uri pe basket, pe 5v5, dar pe 5v5 aveam șmechi și nu puteau să dea snipe, cu greu să facă echipe și mai departe. Pe basket am primit snipe-uri la greu. Toți cei care mi-au dat snipe, mamă, fii atent Zeta cât are procentaj, 89% pe stream-ul B. Trebuie să votați Zeta. Dar ce mi-a băgat pe stream-ul B pe Zeta? Wow! Ce chestie, uite, mai e singura șansă să fie pe locul 2 Zeta în grupă. Deci de-aia vorbeam cu Dromi că toți cei care mi-au dat snipe pe basket, când a pușat la rank 35, toți s-au lăsat. Ba au vândut conturile și după aia le-au banat. Ba au încercat să vândă conturile și le-au banat. Ba s-au lăsat ei în sine. Deci toți, mai puțin Dromi, că și ăsta mai dădea sniper din când în când. Mai dădea cu ceilalți. Dar în mod normal, toți cei care în mod neironic îmi dădeau atunci ca să scad, toți au fost banați sau s-au lăsat. Și ce au făcut? Mă încurcau pe mine, ei au pierdut timpul și n-au rezolvat absolut nimic. Când le-am spus la momentul acela, bă, dacă sunteți atât de buni și chiar sunteți talent, câștigați, frații mei, și bani din așa ceva. Nu dați mie snipe că nu câștigați nimic, nu câștigați bani să-mi dați snipe. Cum mi se punea bounty înainte, 10 euro dacă îl scazi pe Madalin nu știu cât, dacă îl încurci, dacă nu face rank 35, dacă nu știu ce. Ce 10 euro? Făceai nimic cu ei. Doar să mă încurce pe mine să mă evezi la momentul acela să dau fail-uri. Dar bine că au făcut update-ul ăsta cu trofele, sincer. Că acum snipe-urile sunt foarte greu ca să le poți da, dacă pierzi recuperezi destul de lejer, dacă e echipă. Bă, nu știu dacă până că stai ca să pușim. Dacă îi băgăm mâine, păi mâine, luăm marți, mai băgăm puși. Da, am luat recompense, dar nu le-am primit pe toate încă. De ce și-au făcut băiatul meu unghiile, frate? Definitely going to be a big help against the Daryl, and the same goes to be said for the Surge too. Ce semnifică asta? Că-i susții curcubeu? Mersi, Max, pentru abonare de mine. Sau care-i faza? Că cu volan pe dreapta nu cred că e. Parcă cea care gădic. That is a brawler, much like, you know, Clancy, that doesn't want to be run up on, that doesn't want to be pressed in close. Să nu le mai roadă. Edgar, main Edgar. Face cosplay de Edgar. Alexandra, mersi mult de abonare, dați acolo și un subscribe. Verde și negru de la Repli Totem susține totemul. Bă, sincer, nu mi-aș fi făcut unghiile, sincer, nu mi l-aș fi făcut. Mai știi ceva de Halet? Da, m-am jucat chiar ieri cu el. Cel care avea numele de chinezoi. Dar nici el nu m-am mai jucat așa de mult, așa de des. Și după asta cu trofee, o să vedeți din sezonul, o să se lase și mai mult. O să fie destul de greu ca să recuperezi toate trofeele înapoi. Coco și Robin până la urmă vor face echipa aia aici, așa se spune cu Agaki, să vedem dacă poate să facă performanță. Oricum de la anul, dacă va mai fi vreau să-s popular, am zis că o să organizăm niște turnee
Poate chiar dacă va fi totul bine și frumos, să organizăm turnee în mai multe orașe, să se califice echipele din mai multe orașe și după aia să fie finala la București, ceva de genul. Dacă tot o să fie susținere pe brosa și o să susțină chestia asta în România. Era fain dacă puteam, dar e greu ca să, probabil după aia să-i chemi în București. Ziceam ca să facem un Moldova, bro, în Chișinău. Că dacă intră și în UE, Moldova ar fi mult mai ușor ca să poți și călători acolo, cred. Dar nu știu, o să fie greu tare să faci chestia asta în Moldova. Mita cu Dare și gaz pe centru, interesant. O să fie o problemă dacă Clancy nu-și face stage-ul 3. Și Penny e dezastru, bro, n-ai cum. A primit ea buff, dar... Nu știu, o turetă o ajută și încarcă greu tureta. Hai, dori să intrăm în ei. Bă, Matej, nu intrăm acum pe brosa să facem promovare, bro. Fac club. Abilitățile când vin. Înger vs Demon vor veni joi, cu 9 sezon. Mamă, ce rush acolo cu Daryl, bro, destul de ușor pentru replay totem. No, ce a făcut cu tureta aia? Nimic, Penny varză, bro, e slab picul cu Penny. Na, slăbos SSG-ul. De ce a spus voi că SSG-ul e efectiv? Merită votat, nu știu, că doar pe regiunea aia lor făceau performanță. 1000 de puncte este maxim, nu poți mai mult de 1000 de puncte ca să primești. Mâine sunt restul. Joacă Maori cu nita aia, bine rău. Talent. Nu, dacă ați făcut 1000 de puncte, nu mai puteți să primiți mai multe astăzi. Am 990, e lejer, bro, și cred că cei care aveți 500 de puncte acum, dacă votați ce trebuie și MVP-ul, le reușiți să faceți 1000. Well, already doing better. They've picked up more gems than they had in the entirety of their previous game. Reply Totem pinching down now on Adinho, tries to get a bit of a look in. Gadget going to be used. În 440, am 640. Încă aveți puține puncte, bro, ați venit târziu? Mamă, ce super acolo din partea lui Maru. Maru ca Cicaru. Bate tureta, corect. Oh, ce frumos acolo, bro. Ca să nu fie băgat la mijloc. Bă, ești nebun. Hai că i-a jucat Maru, mâncați. Doi oameni să-i țină în bază. Dar uite că s-a descurcat ca e două gola, frate, cu Sergi, real. This left-hand side, trying to leave these gems. They don't want to pick them up. They'll wait for the Gust to come back and reclaim them, but puts himself at risk instantly to do so. Mari's going to pick up some as well. Here comes Mari. Bun acolo. Da, a avut superul Clancy. Și are și stage-ul. Dacă ai 250, nu știu ce să zic. So much power from the space station side right now, and this is what Totem didn't want. They don't want the late game. Mori so low and with 3 gems and now he's got de abonare. Bine acolo. Bun și pe super. Degeaba o să fie meciul SSG-ului. Cred că e greu ca să mai recupereze. Maru just getting peppered down. That surge is looking terrifying. Mori wants to step up here now and find Adinho, but he carries no gems. That's got to be Maru going in, but there's nothing to be done. Undeva s-a pierdut, nu înțeleg cum de că ai adăugă la singur, le-a făcut față la Nita și la Gas. Când ăla Maru cinea doi în bază. N-am voie să folosesc hypercharge-urile noi. Again, keep an eye on Adinho. He doesn't mind dying early if it means he gets those credits built up. With the use of the gadget, he'll throw it out when he thinks he's going to get into a fight. He can just predicțiile mâine o să le fac pe story. Și după live-ul ăsta să vedem care sunt echipele care s-au calificat pentru mâine. In the mid portion
of the map. Maru catches Kyodog out, but he does get a level 2. Nice super up there from Kyodog, uses another one, but wastes level 3. Thought he was going to be able to do it, but if anything, a slight misroll from Maru keeps him alive. Yeah, it's funny. I think Maru maybe wasn't looking to line it up that way, so Kyodog back to level 2. Edinho, his star power gives him half a level in terms of credits. That's why he has it. So he's only really hit one shot so far. Maru does not want to give him free damage at all. Da, tot la 5 jumate vor fi finale mâine, dăm drumul la 5 la live. Vezi că stă bine SSG-ul de data aceasta. De ce așa agresiv din partea lui Maru? Măcar l-a bătut pe search, ceea ce e un lucru fantastic. Not going to stick around. Mari's now been able to slip up that right-hand side, and Edinho is really struggling to find damage. That Clancy looking more like plankton right now. Maru drops, but job done. Reply totem even in gems. Mori with some great positioning, but on the flip side, Kyodog's got more of the same shield provided, but Maru with a beautiful roll. Bine acolo jucat pe săr, pe position, but eventually Mori's cleaned up. Edinho will move up the right-hand side and try claim some of Reply Totem's territory. Hey, it's very close to level 3 as well. Edinho about to become an absolute menace. Pops gadget, Mori sees it, doesn't actually hit him, so nothing gained for Edinho during that window. Now the pressure comes and Chaos cleans him up. Super available, in goes Maru. 15,000 points of pure HP, folks, and Kyodog is feeling the pressure. Maru moves up. Now forced to back away a little bit, and Edinho. Bună presiune ca să ia gemurile. Foarte bine jucat acolo. Mamă, Daryl cât de bun poate fi ca brawler, e real. Uai de capul meu, genial, bro. Genial, Daryl. Dar a pierdut gemurile ăla, frate, cum e posibil? Cum e posibil, bro? A dat Sergio în el damage atât de mare încât să moară gas? Ai mai caos, ce faci, tată? Bă, cât de prost a jucat, bă. Nu te cred că atâta damage a putut să dea Sergio pe el. Nu știu dacă mai apucă să-mi ia 2 gemuri, nu mai au șansă. Bro, ai caos slăbos, frățior. Deci vreau replay, bro, ce s-a întâmplat acolo? Și uite pe ăla cum face câinele ăla. We're going to keep it rolling. Every match a banger so far here on day 1 of the Brawl Stars World Finals. And Space Station Gaming, the #1 seed. Hai, părul Sergio prea pe cuvă, mă, e prea insane Sergio. Refused to fall. I want to see this back. I was expecting Tome to walk over them, but eventually Chaos went down in the back lines of Reply Tome. Bă, vreau să văd acolo, cum a luat gemurile? Cum l-a omorât? Wonderful stuff from Space Station to be able to turn this one around of what looked like a Reply Tome win. Again, if Space Station have the ability to control the pace of the game, if they can drag it out like this, then they're going to be strong. Aici. Nu, aici arată finală, bă, ce pot. Once Kyodog gets to level 4, Edinho here, he's gold. So every shot comes out, double shots come out. N-are relevanță, bro, n-are relevanță. 4 kill-uri, 281 de PI. Foarte slăbuț. Ne uităm aici până aleg următorul comp. Deci te ofensează așa mult că și-a făcut la unghiile? Nu mă ofensează, bro, e Caterinca noastră. Dar să fim serioși, dacă ar veni un coleg la tine la școală și ar veni cu unghiile făcute, nu ți s-ar părea wow? Adică nu știu dacă te-ai ofensat. Nu e vina lui, a dat Serge cu hyper-ul 2 hituri și l-a spart. Da, oricum Serge l-a omorât acolo dacă de gemurile. Bă, da, Alex, pe tine te-a banat browser sau de ce n-apari în all-time league? În all-time aia la trofee, mi și Luca de abonare. Poți să mai votez acum dacă nu am votat până acum? Da, poți. Nu știu de ce, mi s-a părut ciudat. But let's see as the draft now coming in. 8-bit first pick. I didn't mind it. It's certainly an interesting one. The Chuck Ban, I think, colegul le face cu carioca. The Classy as well as the Mo, Colette, D'Angelo and the Mo Ban also. These are really solid. Te văd că ăștia au ales aici Clancy. Ia uite. Kenji, Lerian, Lauri și Mo. Stu Mortis Frame. Bă, dar parcă se înțeleg la banuri, mă. Cum de nu se banează Mo și Kenji de la ambele echipe? Nu înțeleg asta. Mersi mult, Andrei, deciziile, bro.
Recompensele o să le primim până la sfârșitul zilei, cu siguranță. Au spus și pe site acolo că au întârziere, uite. Uite, vedeți? High traffic may cause delay in rewards appearing in game. Thank for your patience. You don't care if you don't get the kills, you just want to get that damage onto the save. I like the bell pick. We saw it earlier being brought in by SK Gaming. N-avem nicio român, George. So maybe there's something there as well. It was some crazy tech with Mamă, doar 3 recompense am primit. You never see that pe contul principal. From the Daryl onto that save. So that was super interesting stuff. We'll see a cool paired up with that 8-bit. Now 8-bit is traditionally a bit more of, let's say like later pick brawler when it comes to this map, but I don't mind it early and Colt is going to have plenty of damage as well. Primul loc la conce pot să fac să vorbești cu stafful, să vezi ce s-a întâmplat. Ce a făcut cei de la SK au câștigat. Deci până acum am luat puncte. Iau 1, 2, 3, 4, 5 echipe la predict am dat. Și mai trebuie să joace Space Station cu replică. De fapt nu, 5, 4. Că pe Crazy Raccoon am pierdut, că am votat Zeta. 1, 2, 3, 4. Mai Space Station cu repli totemul și joacă Zeta Division cu Luminosity. Și am votat Zeta Division. După aia Humble vs Eternal Fire am votat Humble-ul. Dar asta iară va fi meci foarte puternic. Sunt două echipe pe Europa. Yeah, I'm completely with you here. I feel like Luminosity, their come just like speaks to dar me. stau ăștia, mă, ce aștept atât de mult, frățiorii? Cred că sunt probleme. Really want to get good AoE coverage with their damage, even their Clancy super as well. Very effective at covering a wide area. Yeah, I mean, Gus gonna be rolling on in then for Space Station's last pick. Da, mesaj n-am răspunde la suport. Ideea e că acum o să fie și foarte ocupați mulți cu finalele mondiale. Toți sunt aici. And even when Surge goes down, those levels are going to be reset. But if you can get Clancy all the way up, even death doesn't stop him from being powerful. Homie does not get reset. And it just becomes terrifying. He is probably the strongest brawler in the game because his super does 26% extra damage when he's at level 3, which is huge on top of a range increase from level 2. Let's see how this plays out now. Mari again wants to throw down that oil just to get higher reload speeds. Clancy jucat chiar și pe Hozon. Hit pe Hozon, bro, din partea SSG-ului real. Barley-ul, da, într-adevăr, e bun aici. Îmi place și mie mult să joc. Și Lady and Laurie mai îmi place să joc aici, dar a fost banat. Cu siguranță dacă le lăsa să joace brawler noi era bun și Juju. Doamne, ce-a făcut ăla acolo, uite. Bună tactica cu super pe Kid, dar nu i-a ajutat. Ca să-i împingă. Avantaj mare din partea repli totemului. Ești nebun ce-a jucat-o Kid. N-aș fi avut-o pe o să iau Kid pe Hozon. Maru wants to move forward here. Chaos needs to land these shots, and if you overextend, Kid is going to hit you with that super. And honestly, without that extra player, trebuie să te ajute și echipa când sar pe unul să... Da, mișto tactica, bro. And Kaidog's gonna have a level 3 when he levels up as well. Totem need to fight back. This running away from them. Kaidog jumps in on the ball. He tries to keep them at bay. They kind of need to ignore him, but at the same time they can't. It's ticking up, but they get them. Nu te cred că face comeback repli totemul. A murit Barley, problema. Steps on the hypercharge by accident, and now it's a battle for the mid. It looked like Kaidog might have been able to survive that. This would look very different had that happened. Here's Maru, the level 3 finally. Adino gonna dive in. They blown to smithereens. Space Station Gaming. Where have you been all day? Și a fi atent aici ce avantaj din partea Zeta-ului. Was staring defeat in the eyes and saying no.
Space Station on match point now, and Reply Totem, who has Zeta. and now in a really tough position. Nu pot participa la extrage dacă nu am pe Angel. Ce Angel, bro? Who would have thought? Here we go again. Space Station with that first round here. Reply Totem now at risk of seeing this game slip between their fingers. Deci dacă pierde repitotemul, bro, versus SSG, am retrat cuvintele, sincer. Am retrat cuvintele de replitotem, sincer. Another gadget being thrown out there by Chaos. Adinho super in hand. Kaido can use the gadget as well. Super thrown out over the right hand side to the left by Chaos. Not really finding numai că joacă ăla. Ai Chaos, că joacă el rank cu solo și rupe el. A pierdut, frate. A pierdut, mâncava și brava. Looking absolutely dominant right now in this surge, and Chaos just gets flattened. I mean, it was almost 50-0 before Totem even stepped on the point, even thought about it. Kaidog level 3 over the right-hand side has got some pressure and can keep Chaos back for now. But eventually he's fighting, he's battling out. Shield used on himself by Ficro. Super rains down from Mario, but the jump from Adinho will say no to that. A super, the last call from Chaos, tries to fend off Kaidog. Ireal, bă, ireal, așa e. He doesn't stand a chance. Chaos needs to stand on the point, which is not where Barley wants to be, but with the lack of teammates, he has no choice. Cu amărâtă de kit, frate. Mamă, și Sergiu cât de OP poate să fie. Da. Bro, nu credeam. Așa dominanță din partea SSG-ului cu efectiv o kit amărâtă. Trying to get a little bit of a super, needs to jump on someone, but the hits from Chaos, trade, hypercharge, and space. Greșit din partea lui Chaos. Good coverage with that hypercharge from Chaos. Reply Totem clawing their way back into the game, but Space Station is 16% away from having victory, and in they come once more. Adinho gets the trade at the very least. Maru goes for the super, but nobody out there to be impacted by it. Păi, ești nebun, comeback-ul? Nu are hypercharge Sergi. Looks to try and take the fight, but that shield's about to expire. Reply Totem have almost caught up. It's now 4% separating these two teams. And Maru looking dangerous, throws the torrent out. I-a cărat rău Maru, să nebunesc. I-a cărat rău de tot Maru. I-a cărat rău de tot, se joacă. 1-1 scorul. Decisiv ai match point-ul. Șansa lor, băi, e șansa lor să facă ceva replitotemul dacă vor să treacă mai departe. Bine rău Clancy, creier Maru ăla, bă, creier. Și pe movement și pe tot Maru, practic. Space Station are up for the challenge. But Reply Totem hang on in that second round, and here's the decider. Space Station must win here or they'll be going home. Reply Totem, a win here puts them into day 2. Super, already available for Adinho, but Kaidog trying to stay away from Chaos, who's doing so much. Adinho jumps on in, he's gonna go down. Bun heal-ul, nu e rău, nu a fost rău deloc. Pac, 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 bun! What started in a perfect set is slowly slipping away. Maru level 2 now, starting to get a little bit scarier. 38% and counting. Adinho trying to build a super, he's got it available, another healing tonic thrown down. A ratat, gata, s-a dus. S-a dus, a ratat kit-ul. Ficro uses a shield to keep himself alive, but is that the moment to do it? It's running away, 60%. Fu, ce hituri din partea lui Gas. Eventually Chaos will fall, and SSG get nu trebuie să lase upgrade-ul lui Sergi. And the percentage starts ticking up for them too. Totuși e aproape Maru să facă al 3-lea stage la Clancy. Fără upgrade Sergiu e varză. Are upgrade-ul, aoleo. A murit ăla acolo, e bine. Îl are doar viteza cu Surge, mai poate să tragă de zonă. Hit, hit, hit. Back in the mid, 30% standing between them and day 2 of the World Finals. Ficro takes a few shots off face and now level 3. Are stage 3. Devastating. Rope. Rope. Might be able to get Mori here, not enough DPS. Kaidog, the last one alive. Can he keep SSG in this? Da, mă, da, bine jucat. Bă, ce comeback, frate. Oricum Maru a dat kill rău cu Clancy ăla. Dacă n-aveau Clancy, pierdeau de mult. Pierdeau de mult, mâncava și gata. Puncte easy și pentru voi și pentru noi și pentru toți.
Bine jucat Maru, fără carte tehnică de mă bine rău. Trebuia SSG-ul? Ați votat SSG-ul, șobolanilor! Dacă nu vă luați după noi, săriți fetelor pe Maru de Cicarul, ce Teodor. Te pup, Teo, mersi, fain de tot. Nebunie, bă, de meci, nebunie. Credeam că o să-i joace ăștia și o să-i bată cu Kid. Opero și Clancy, da, tot dacă Kid foarte pe. Ia-ți de aici ce se întâmplă. Ahead of ourselves, but it is a possibility here. Nita is the first pick coming in for Luminosity. The bands being the Daryl, the Clancy, and the Surge. Clearly that Daryl is enough to now bring the equation to the band. I think it's a worthy one as well. Are 1-0 Zeta Division, perfect. Deci ați luat puncte pe Replay Totem, acum dacă câștigați Zeta Division luați puncte și pe Zeta Division, bro. Voi dacă votați efectiv tot ce am spus noi astăzi luați 2000 de puncte, gen, terminați toate recompensele. Am votat mai mult decât a fost nevoie, cum trebuie. Nu are relevanță, bro, vedeți că e și MVP-ul pe live. MVP of the match, Maru, clar. Ce trece ai caos, what the heck? Toti a avut 13 kills totuși. Interesante statistici. Very deadly. The angles just line up so nicely for that brawler. I mean, Ruffs could be later on a natural response here as well. I think that if they want to go, trebuia să am 2000 de puncte, este cod QR de Deadboxer. Nu. N-am primit încă. A plecat acasă SSG-ul, da, nu mai au șansă să facă ceva. Că sunt pe locul 1 în grupă. Maybe a little bit of an advantage here. Nate's definitely going to be not a bad lane, but somewhat of an issue against certainly the Rico. I mean, that's the issue. Totuși ai caos MVP-ul, bro, incredibil. Risky first pick, but I like to see something maybe like a Surge which they chose to ban. Clearly they were concerned about it and want to have the opportunity to consider tanks along the way within this draft, but go with a big. Nu poți face peste 1000 astăzi. Which leaves open a great deal of counter Nu uitați de butonul de like, boys, dați și pe acolo un like. But no mid still. Why are people so hesitant on the map, which is a perfect one for Gus? Yeah, that's a very good shout. I mean, it doesn't have the Am 990, a luat iar Penny. Da, dar poate să se distribue cu ăștia de la Luminații să ia Penny. Nu e ca în meciul cu Crazy Raccoon. Dar sincer vă spun, pe cât se poate de sincer, Crazy Raccoon vor câștiga campionatul mondial. SK-ul a 2-0 și au trecut mai departe din grupa A. Space Station e out. Aici va rămâne Replay Totem cu Pionier să se joace, să vedem cine trece mai departe. Păi stai mă puțin, că cred că primii din fiecare grupă trec mai departe, bro. Da. Numai că s-ar putea să vedem cum facem aici cu grupa asta Zeta Division cu Replay Totem, bro. Nu cu Replay Totem, Zeta Division cu Crazy Raccoon. Primii 2 trec mai departe? Ok, primii 2 din fiecare grupă, ok. Da, are logică, corect, aveți dreptate. Pentru că mâine sunt 4 meciuri, dar trebuie să fie 8 echipe și dacă sunt 4 grupe trebuie să se califice primii 2. Da. Primii 2, uite că și Scream zice. Da, corect. Chiar dacă sunt 4 meciuri, mâine trebuie să fie 8 echipe. Ce înseamnă DPS, damage per second. I like the way that Zeta are thinking, but Chino needs to really pop off now with this Frank. Allow his team the space to push forward. Rico rupe Nita și ea foarte bună când vine vorba de pereți și toate. Foarte jucat și nu spune prost. Toti a câncat despre tactica celor de SSG destul de toxică în ansămnici și nu uita ca cu trebuia. Madalin-ți-te. Ba da, uite, asta este linkul de la Hypercharge gratis pentru cei care nu l-ați luat încă. Și ai votat la următoarea? Stai că vă arăt imediat când vine meci. Nu mai știu ce meci este, nici ce urmează după aia. It's definitely a concern. Big aggressive tire patch. He wants to go straight for it. Wants to get 2 shots on Meow, who now has deci o să joace Humble vs Eternal Fire și am votat Humble acolo. Parcă ia să mă... No connection this time round. Now he's still low, but eventually Garo does pick up Chino. And map control is starting to look a bit better here for Zeta Division. The gem lead still in favor of LG.
Culmea este că uite luminozii, frate, au gemurile. Da, bine, are și tureta Gero. Și va fi un avantaj în plus. Na, din ăștia din luminozii poți să facă ce vor ei. Adică uite, știu, ăla joacă Frank pe centru, dacă idei. Da, uite. Humble are un procent de 85%, bro, versus 15%. Gadget from Chino. It's going to alleviate a lot of pressure from that left-hand side. Getting really stuck in deep now into the spawn. And this is exactly what LG needed now. Popping another hypercharge, pushing through. Really being a huge threat here. Buys the smash. It doesn't even matter that he's 900 HP because the countdown. Trebuie să mai ia un gem, nu e de gata meciul. However, Zeta still have control. They find gem number 10. And the interrupted countdown. Dar tot nu pot să înțeleg ideea turetei alea puse acolo. However, look at that. Luminosity are building up some nice map control with that hypercharge bear. It is so difficult for Zeta to get back into position. Oh, cred că e hard de Luminosity. I don't know if there's enough time for two gems to spawn. Nu cred că mai are timp de un gem. They've got to go on the aggressive. The gems are split here though as well, but let's see whether they can try and do anything with it. Patch is there, but there's great body blocking, and Charles will hold his own. The first signs of life for Luminosity, and it might just be enough frate, nu cred că are 120 de Hz pe tableta aia mică. There was not the cleanest of games, but one that they were able to bring themselves back from under the pressure to create that space on that left-hand side with that Frank. Deci se joacă pe Penny, nu știu că m-au nebunit cu Penny. But Zeta's comp, honestly, is a very tough one to play into. Zeta ul pește prăjit de nou au nebunit cu super onto the Frank, so there was no shield onto Chino, but nevertheless Chino stepped up and was able to clutch things up here for Luminosity. Let's see here, if Zeta have an answer, they would love to just settle this in 2 sets. Be on the safer side here, but Garo gets taken out, and Luminosity now was a big... Bro, lagul ăsta e de la mine? Hello! They would love to just settle this in 2 sets. Be on the safer side here, but Garo gets taken out. Dăm pe ori 2 ca să scăpăm de delay. Mulțumesc mult, dragoi. Cât delay, bro, incredibil. Câtă întârziere poate să aibă. E de la ei? Ah, ok, e de la ei, bro. Super from Naui does manage to claim the elimination onto Naui on that right-hand side. But LG still... Nu știu cum să zic, dar chiar a stat bine cu Frankul ăla lui Neddy, nu mă așteptam. Ca să nu-i domine având Rico și Gay. Bă, trebuie să realizeze că Penny aia nu-i de luat, mă, nu știu ce tot. Ce tot mizează pe Penny Gero ăla, nu pot să-mi dau seama. La Bozia, nu văd ca Zeta să facă treaba anul ăsta, să câștige campionatul mondial. Nu văd. Opa! The gems are dropped. The countdown resets. Time, valuable time here for Zeta, but they're not out of the woods yet. În stilul care joacă nu văd, bro, nu văd. Crazy Racono clar o să domine. 1-1 la total. De ce nu se joacă meciul în același loc? Ba da, se joacă în același loc, dar sunt în studiouri diferite. Pentru că îți dai seama, dacă ar fi fost în același studio toate meciurile. Ăla e Penny la troll. Da, mâine la aceeași oră vom face live, că la fel vor fi finalele de la... Vor fi, bă, da, mă omoară cu melodia asta, bro. Vor fi tot de la 5:30. Humble though, if they take care of business here and they go 2-0, they will be leading themselves to another day. That would be a big deal for the squad. I mean, coming out of the group in first seed as well is pretty darn important. They'll be taking group number 2. But going into highest first, folks, it is safe zone time. All at home at event.brawlstars.com have humble to take this game. And I'll tell you what. Am făcut 1000 de trofee, recompensele le primesc după ce se termină prima zi. În mod normal, da. Pentru că e un val atât de mare de oameni care au votat și trebuie să primească recompensele. Încât o să dureze ca să ni le trimită.
had to do a lot of the calling last year on SK Gaming. Definitely got involved in a lot of that draft discussion as well. Whereas Semantic on foot. Yeah, I feel like și dacă te uiți, da, primim recompensele acestea în prima zi. Până aici, până la 1000. Și mâine va fi Star Drop legendar gratis. Și în ultima zi Hypercharge. Dar nu se vede de mine. Really interesting to see this, especially on a map like Heist, where you don't always necessarily see that, but I think it goes to show the prioritization these guys have about this brawler. Yeah, I mean, sunt donații. Deci Dragoș zice salut, mă de salut Dragoș, mersi donație și Antonia zice foarte jucat și gasul în Rostită, acum că desfătat este să se fie destul de toxic, nu ce să mint și nu uita, echipul băia, mă, dar așa e. Câte băiați, Sandy e fat. Dar mie îmi place să zic pisică și să, când zic pisică, să zic ea. Okay, Chuck picked up here for Humble. They've tipped their hand early in the draft. Mai putem să votați, dar când se joacă echipele. Sandy, băiat, da, stai mă, am zis fat. Am zis fată la Sandy în capul. Aoleu. Da, bro, Sandy e băiat. Mie nu mi-a venit nicio recompensă, deși am un K. Eu am luat 3 star drop-uri până acum. Sper să nu ne dați apă. Ca data trecută. Da, am doar 3 recompense, ia scuresc pe celelalte conturi. A venit White Wolf Leon la reducere. Pe ce de-al doilea ce credeți? Am o singură recompensă, un star drop random. Ce se întâmplă? Nu cred că a primit nimeni toate recompensele. Eu n-am niciuna. Și pe al treilea cont am 2 recompense primite. Ar fi fost tare măcar să ne fi dat și nouă un dat box gratis. Nu m-am uitat la ce am primit. Ia uite, că vrea să fie uimit. Nu uitați să dați și mie aici un follow pe Instagram la madalin.madalin, dacă cumva vreți să vedeți mâine echipele pe care le vom vota. Că o să pun story cu ele. I'm conflicted because Clancy is going to be a great way of dealing with this bull. I just feel like the overall composition, to your point, when we're racing with a bull, when we got a non-EP where you can get a quick teleport to the other end, there's so many options for EF to get in immediately. They have Chuck, but Bell isn't necessarily a huge damage dealer. If they shadow this Clancy onto the bull, I think it'll be super helpful because they got to get to that tier 3. Adevărat că a venit pe Snow pe Squad Busters. Ia să de mamă, Chuck n-a bănat Chuck-ul? Bă, du-te de aici, ăla a luat bull, frate, ce se întâmplă cu EF-ul ăștia? Cu Eternal Fire. Cred că o să fie cam easy win din partea Humble-ului, sincer? Da. Și ia de ce tactică faină face, bro. E o tactică genială cu Chuck să te duci, să dai double damage. He's still remaining alive. Now it's a defensive opportunity for them. Here comes Gugu, right in the face of his enemy. Opay able to charge in as well. They're going to see Chuck the other way. Maybe he's there to defend it. Semantic gets out scot-free. Yeah. At least in the middle part of the map. Gugu is currently marked, so has to be careful. Luki, okay, fair enough. Guarantees that hit here. Hypercharge popped. Opay's going to be a nuisance from that left corner, but he cannot strike the safe from that position. Nu mai se dea rush pe ăsta, da. Bă, da, scârție scaunul ăsta, dar nu mai suport. Că ușile aici să se dă-te în rasa ta de scaun. And Humble have a nice little lead early. I would consider that a huge failure. 3 members all sent in. Bro, Chuck-ul e easy win. De ce n-ai bănat Chuck-ul? Nu te cred. Poate s-au bazat pe faptul că o să baneze Chuck-ul cealaltă echipă și că să nu baneze ei. Chuck-ul e cel mai bun brawler pe Haze. E prea ușor să dai damage cu Chuck pe Haze. Doamne, nu știu cum s-a calificat ăștia. O, pe cu Google aici.
Nu pot să-mi dau seama, uite pe ăsta micu, mâncați. Rentomul meu de la Reng. Nu se bagă cu mec când ești robot? Nu, Flavius. But they're going up against a team that really seems to have so few weaknesses. Rival were able to maybe expose some, but they had to give it their all. They still came off second best. Nici o șansă pentru ea, nici o șansă cu Chuck. Și gândiți-vă că are și Clancy pentru bol, care va sta pe defense. Uite la Zeta. Mamă, Zeta e dominată puțin. Nu chiar și-a revenit Zeta. Ope, full-time defense for him, and Luki's able to avoid the rest of that amber damage. Humble have map control. Deci Zeta stă cam așa. 74 la 48. Yeah, Ope is on full defense. He is not allowed to leave the safe for any stretch, apparently. As Eternal Fire have already fallen behind by 28%. And Semantics in the mix again. Da, asta-ți doar 1000 de puncte pe save. Are stage 3 boss. E boss cu Clancy ăla. Hai că te duci cu bull și dai damage. E Crăciun. Va mai da un extra damage că pleacă de jos. 7000 damage a dat, frate, cu Chuck. Și ai, frate, că e easy win cu Chuck. Ești nebun, e v-am zis din prima că vor pierde din cauza compului. Despre ce vorbim? And they're fighting the clock as well. Another charge in from Semantic. 7,000 HP, all that remains, and now it's EF's turn. They have to get to the other end, but they're not surviving. Humble clearing the stage here. Just a few more shots, and that's all zero. Humble up 1-0. 1-0 Humble, băieți. Destul de ușor. Dar cum stau ăștia aici? Bro, nu s-a pus puncte la nicio echipă de ce de mai devreme? It's a bit messy, but it's still Patchy getting the kill. However, look at the percentage situation. It's already over 60% locked in for Zeta. It's crumbling out of control here for Luminosity Gaming, and Zeta have just been all over this game. A huge shift there as well from Yawen, leaving Patchy all alone. It's 70%, and Zeta haven't skipped a beat since we started. Zeta a câștigat mai devreme? Ok, deci cred că este GG. But this one is crumbling and going out of control. Zeta Division are surely going to be able to retake things quickly. They get their act together now to finalize this game. Mamă, ce hituri a dat, frate. Great position, but they need control of that zone now. Trying to get in there, goes for the super to stun from Chino. Bun, Roman și ăsta. 10% is all they need. Garo was to jump in onto Chino. Shows trying to deal some nice damage onto Garo. Will find the elimination. Luminosity are catching up, but is it quick enough? S-a frit acolo. GG, bro. Puncte easy. Puncte easy și pentru Zeta, boys. Dar nu cred că vor câștiga campionatul mondial Zeta anul ăsta. Nu cred. Mâine voi vota ce joacă Crazy Raccoon, numai pe Crazy Raccoon votez. Gata, 1000? Sunteți boși, mă, dacă ați votat ca mine, sunteți prea boși. Boși de boși mafioți. Gândiți-vă dacă câștigă și Humble acum alte puncte. Deci, am dat predict 1, 2, 3, 4, 5 și dacă mai câștigă și Humble sunt 6. 6 ori 150 și plus și MVP-urile. Doar imaginați-vă, ia să vedem. Deci 6 ori 150, 900, plus MVP-urile de la 7 meciuri, din 1600 de puncte trebuia să fie avut, minim, că am mai votat și întrebări. Făceam de astăzi 2000 leger. Geometrie de abonare, dacă ne dădea drum la puncte. Dar tu nu ne-ai arătat, înseamnă că te-ai uitat la episodul de astăzi, frățiorul meu.
Dacă eu fac 100 și mai votez mâine, o să mi se pună automat? Nu. Dacă ai făcut 1000, nu mai poți să mai multe. Specifically on Heist obviously makes a lot of sense. That's really the only other time we'll see him. Chester though, this is an interesting choice considering there's been no tank yet. Maybe they just believe in this or want to prevent Humble from heading that direction. Obviously Chester has gotten so much stronger since that star power. Mâine putem să facem pe la 1500. 150% damage now. He can really nuke you down very quickly. Am spus așa cu puncte speciale să ne uităm în fiecare zi. Corect, corect. Era bine măcar să pun asta la mai multe, gen. La 1500, 2000, nu știu. You've got very oppressive side lanes here in the Rico and Clancy providing boss gets going. And then of course the Piper to lock it down through mid. I think Chester's a great mid-range brawler. Very powerful. Really hits very hard, but there are no matchups where he has a clear advantage. I think the Piper into the Gus as well. Honestly, going to be pretty solid, but a Sprout in return. That's the MVP of the map. Hai, spune nod. Maybe not traditionally seen as somebody that's countered. Da, nu contează că oricum sunt puncte ușoare. Da, în inbox apare recompensele să le luați. Am o mie, zi, mă dă, n-ai putut ce, Luca. 90 în curmină mai îmi trebuie lejer. Uitați MVP-ul, cred că faci rost lejer. Last chance saloon for Eternal Fire. They must win this series. Otherwise, Humble will be through to day 2 in top seed. Sharpshooters taking off in the mid. Opay, a man to watch out for. Gonna be laning this Rico. I think that's wise. Even though Rico can get these bounce shots, if Opay can just get that opening super, get enough damage to kind of isolate boss or put them in a spot where he's pushed back, it's really gonna help Eternal Fire claim some of these mid Eu a fost MVP-ul. Gata, am făcut 1000. Eu mă culc! Cum o să te culc la ora asta? De la 8? Oh, and now they've gotten a huge reveal in the mid here. There's only a single patch of grass left. Mamă, ce tap-tap-uri a dat Luki acolo, Still working on frumos. getting to tier 2, but Luki and Boss tearing away the left-hand side. Hypercharge already available for Boss. Humble don't need Semantic to win. Și voi vă dați seama că la un moment dat Luki juca cu OP pe 5v5 împreună? Pușeau împreună în trofeu? Has that hypercharge as well for the extra base stats, and Gugu loses out on the right. This is looking grim for Eternal Fire, folks. Make no mistake. Destul de ușor pentru Humble. Even has more distance and a clearing from Clancy. Semantic putting in work. Opay just juggling the enemy brawler on the other side, and Luki pinning and chilling out. 3 reconnect. Ce bă? Here, Humble and EMEA's #1 seed are simply a game away from a day 2 at our world. Am și zis fac un ca astăzi, mă dă? Da, poți. Păi mai sunt meciuri, bro. 4 meci. Eternal Fire come in here with so much crowd support. Well, they are at threat of being quenched here straight away. Cum votezi, începe eventbrostas.com. Bine, cauți eventbrostas și găsești. Mamă, ce hituri de Luki în cau. Talent rău Piper dacă nimeri hiturile, bro. Are și peletele spart. He just wants those credits. Boss again, oppressive. Opay not been able to do anything about him on this route so far. A bouncy castle gadget used there for the Rico, but Opay brings him down. Luki still left alive and well. Semantic, a dash forward. Nebius just gonna forcefully play a little round. Frumos acolo. Să nu mai pierdă timp să aștepte. Another frag, a big time takedown, and now a 7th gem claimed for Humble. Mamă, de toate hiturile s-a apărat. Slăbuțe Eternal Fire, mă. He is still getting stronger. Opay's in trouble. One shot for Boss would do it. The singular gem that EF have been able to gain goes loose. And Humble are already at 9. This is a problem, and the next one spawns on their side. Semantic clears Foarte bine jucat Humble, bă, nicio greșeală, bro, până acum. Sincer, văd mai bună Humble decât Zeta Division-ul. Pe cuvânt. A valuable LCQ performance, but the #1 seed from EMEA will have no issue here taking care of their fellow rival. Cineva a dat 2-0 astura din Eternal. S-a jucat impecabil, așa e, abonezi pentru abonare.
Echipa mea favorită, cred că în momentul de față, Crazy Raccoon cu Humble. Nu știu, mizez pe Crazy Raccoon că vor câștiga campionatul mondial, dar o să ajungă în finală, în ultima zi. Crazy Raccoon, Repli Totem, Humble-ul și Zeta Division. Da, se califică prin din grupă, așa este Bastian. Se califică primele două din grupă. QR codul pentru Deadbox, nu s-a dat încă. Do a little bit of work with those hedges, but ultimately got clapped. Deadly Rico play here, and we talked about the first couple of picks of this draft. We felt like they were pretty standard, pretty straightforward. Safe mid in Piper. Clancy a threat that only continues to get. Că poți primești reward-urile astăzi, ar trebui să le primim, de curs de... And the Rico, very nicely done Nu for știu, Humble, până la and 10? frankly, business as usual for this team that over the course of the year has showed the greatest consistency from their region. Astăzi 1000 de putere, mai 2 start-up-uri, de ce cu toții am primit atâtea? Eu am primit pe cotul mare doar 3 recompense. Putea mă dispera câinele ăsta, bă, dar câinele ăsta n-are mă și el stare, bă, că mă trezesc noaptea, băi, deci mă trezesc în miezul nopții că începe salatele după mașini, bă, atât de retardat e câinele ăsta de neamul ăsta și ceva de nu simt în ierii peste. And this is a team with a lot of fire, a lot of flair, a lot of emotions. That was something we did not see one time on that stage. I'm concerned for him. Luki as your MVP here. Young player out of Germany. Well-deserved Rookie of the Year last year. And was pretty incredible on the bell especially. We'd love to see that on that first map. Really insane damage numbers, like 450 DPS on a bell. Almost unheard of here. I get a feeling there's much more to this Humble team that we've even begun to see. Nu mai suport, bă, nu mai suport. Raps. Guild VGX nu mai joacă la nicio echipă. Da, bro, latră la mașini, deci efectiv n-am nicio problemă. Câinii care sunt în curte și sunt la oameni și le dau de mâncare, dar efectiv jegul ăsta de vecin, că nu pot să-i zic altcumva, i-a luat de mici, i-a ținut în curte, după aia le-a dat drumul, aia au făcut gaură în poartă, nu știu ce au făcut, și iasă din curte. Și acum nu mai poate să mă intre în curte, că i-a pus o chestie din aia, din lemn, ca să nu mai poată intra în curte. Și bine, și-au crescut și nu mai pot să mai facă chestia asta oricum. A venit vreo întrebare, ceva? Bă, dar nu mai merge site-ul, what the heck. Și... A, uite aici, bro. 50-50. De ce nu merge site-ul, what the heck. 50-50, brother, what the... Aici se joacă, nu Pioniers cu Repli Totem-ul. Da, bro, și vă spusesem de câini ăștia mai devreme, deci nu mi se pare corect că efectiv să lași din curte afară, să stea la poartă și să se ia după oameni, să se ia după mașini, să se ia după toate... După toate chestiile astea, să latră așa în continuu. E câinele tău, îl ții în curte, nicio problemă, ce e afară, te ocupi de el. Nu îl abandonezi. Dacă nu, să răspunzi. Că știu că se răspunde legal la chestia asta dacă tu ai câini și îi arunci pe câmp sau renunți la ei. Știu că primești amendă chestia asta. Ia fi atent aici la Elevate, bro. Elevate 60%, Fiutiu 40% și am votat Fiutiu pe contul ăsta. Nu știu ce să zic. Posibil să bată Elevate-ul. Da, mâine voi face live la ora 17. Am nimerit pe toate până acum, GG's. Pe toate echipele, dacă ai votat și Crazy Raccoon. Nu știu cum îl cheamă pe câine. Există poliția animalelor, păi am zis că o să sun la Kingeri într-o zi când o să mă enervez foarte tare. Eu zi mersi pentru abonare. Zic, domne,
O să fac videoclipuri cum se iau după lume și după mașini și arăt frumos. Să nu zică că sunt eu nebun și să ia în pana mea că nu pot să dormi. Nu pot să stau cu geamul deschis că latră în continuu. Well, let's see. Bă, da, m-am omorât cu muzica asta. Și acum sunt micuți, să nu zicem că în mod neironic ar afecta, dar pe aici mai trec și copiii la școală și asta și după aia când o să crească cu siguranță nu o să fie la fel. Câini avem nevoie aici, nebun, că restul le avem pe toate prin orașul ăsta în Severin. Ia uite-mă pe ăștia că intră băieții. Când se meciurile nu mă așteptam, da, feliz. Că sunt cele mai bune echipe, bro. Acum încă n-au fost așa de strânse, sincer. Mâine o să fie nebunia cea mai mare. Nebunia nebuniilor. Iară muzică. Ok. That tie has got to be a... O să-i bată Replitotem lejer, dar acum chestia la ce să ne uităm noi? Cred că ne uităm la Replitotem Pioniers. Că e un meci tare. Elevate cu Fute Sports. O, e așa, wow. It's that 50-50. 50 vs 50%, mamă cât de strâns meciul. Și avem și Brawlul primul meci. Da, în Severin în momentul de față, Andrei, dar o să mă mut de la anul. Care tot gen. Philip already having what is a Bible of notes there. I mean, that is a big old thick book there. But one to match as well. On the side of reply totem, it must be said. Let's see now. There's a look in. The back surge, the blow, and the Rika for Pioneers. Pe cine votăm? Păi voturile au fost deja acum puse. La ce oră se termină? În decurs de o oră maxim s-au terminat. You're telling me? Unde mă mut? În București. How does that slip through the bans? Yeah, reply to them. They're obviously not going to ban it. They've got first pick. They're not going to ban Mo. They're not going to ban Kenji. They're going to pick whichever one gets let through. And in this case, Kenji's been let through. No matter how many counters you throw at that man now, he can still do something when Mo's off the table. Poate pe viitor, dacă se mai ține, vreau să organizăm niște competiții, ceva mai ok. Agi Severin n-am nicio șansă. E sărăcie aici, nebun. Tineretul pleacă după 12 clase, au plecat cu toți. Nu mai vezi decât bătrâni pe stradă. Bătrâni sau copii care vin de la școală să se duc la școală. Atât. Un episod cu câini. That might lead to a bit of a map opening opportunity as well to deflate some of that. So the Pioneers, though, definitely the best response to a Kenji, but they can't be feeling great. Pioneers o să câștige, nu prea cred. O să fiu mai strâns, ce drept. Am I gonna say this? Am I kind of verging more towards Daryl over Kenji right now? Care e QR code îți dă hyper gratis? Ăsta este linkul de la hyper gratis. Da, ăsta e strâns meciul. Cât despre asta între Elevate și Fute, s-ar putea ca Elevate-ul să câștige. Să fi votat prost pe Fute, dar nu știu, e... Cu du-te vino, oricum am luat puncte, nici nu ne mai interesează. Cine a votat ca mine până acum stă pe spate. N-aș putea să mă mai simt prost că v-am zis echipe, nu știu cum. Salut, Matex. Dați și voi acolo un like, să facem 5555 să plece extragerea skin Angel Max. Îl dăm asta sau nu îl dăm? Aia e întrebarea. He was incredible with Macy. I mean, absolutely flawless with Macy. It's one of these brawlers that I was gonna like question whether I should maybe just say something to him before the matchup. I just let him do his thing, and I'm glad that I did because I was blown away by it. But I mean, in this circumstance, I mean, I'm no Pioneers trap. I know that might be a surprise for you to hear, but am votat din prima zi, nu-i problemă. They are the best in the world for a important este să câștigați puncte. Might not be the play there. It's not a bad pick. I mean, it might be to you. I think ce sector te muți? Nu știu să zic acum. Și nu cred că o să zic. It's fine. Like, I'm not gonna, you know, absolutely go into reply totem about picking Maisie. But at the same time, I'm liking what I'm seeing on Pioneer's side that little bit more. The Gale,
the Daryl and the Stu. It's just a very versatile comp. They've got pretty much all bases covered, the mobility, the assassin, and that defensive measure they need against the Kenji. So I like what Pioneers have got here. I'm just still very scared for them against that Kenji. Ia să vedem. Kenji ok, bun, dar au și ăștia Daryl și Gale. Mamă, dar Maisie, e prima Maisie de astăzi. Going in onto Pain, and Pain obviously having a very good matchup there. Able just to keep those dashes coming in and keeping himself on his feet. Good taps there as well onto Maori on that right hand side. RBM is the only player on elevator has been... Stai așa să vedem. Întrebare, să vă ajut. Scrieți Triu aici, da? Deci votați Triu. Triu la întrebare. Mamă, ce super a dat la limită. Să știți că arată bine și elevator, mă, pe bune. Și asta e pe America, că e de... Frumos e combistă la acolo. Dar cred că e golul Marului. Maru Gagicarul de gol. Și vorbești, bă, ce a făcut acolo? Scurt! Scurt, frumos, așa, bam, la perete, movement. I'm too busy looking at second best, and they just get a complete free breakaway, and I think that's maybe a little bit more of a mistake from Pioneers. Golul ăsta chiar a fost gol de nob. They haven't even been out there half the map, regardless of how well they're playing. Now the hypercharge bear comes through. Stun's not really going to do too much dash away from Chaos, but an instant roll once more from second best. The Gale will push everybody back onto him though, and all of his hard work is for nothing. Some beautiful Dara rolls, honestly, from second so far. He comes back in off the spawn, straight into Maru, who'll be a good matchup for him. Gets one roll because second, but Mary still survives, going in there with a bit of a... Pune la dislike-ul second. Bro, e emotul lui favorit. The clock is ticking very much in that respect. 35 seconds now and Pain pushing it forward. Mamă, ce damage a dat Maisie acolo, vere. Insane Maisie când are hyper super. And IKEOS reverting to his SK with that one. The rolls coming through from second best, but he's getting nowhere. And Maisie super to slow Juan Carlos in his tracks. And what more can they do? 15 seconds and nowhere to be seen are Pioneers. A beautiful Bruce. Până acum destul de smart reprezentăm. Fiu vă că da gol elevatorului. And that's all you need to do under these kind of circumstances when you've got that early lead off the back of a mistake. Just relish in it, keep the ball safe, out of harm's way, and just get that job done. Get that game on the board to give yourself the momentum moving forward in the set. But I will say, regardless of the mistake, did Pioneers even step out their own half? They were just pinned down in spawn for the entirety of that entire game. Like, it's crazy how well Reply Totem just dealt with every single lane that Pioneers had to offer. Hey now, și galeria au nebunii. Just keeping out of harm's way with the supers there, but cycle. Twister, I mean, 5000 de like am făcut respect, bro, mă mulțumesc super pentru 5k. Nu mai avem mult. I don't want to say that. I mean, it would make no sense and improbable, but I mean, I just don't know whether that's in his mind, whether it's a mistake for that reason. It looked like a kind of placement that would make more sense to be it, but regardless, I think a bit of a miss. Second now getting some good value. Se joacă se combis cu Daryl ăla, dar el sunt pasiv rău de tot. Pain not really healing up either, aside from the Gasser Hill, but at the moment, I've got to say, Pioneer's not looking the most kind of together in that regard. Over-aggression, some would say, from KCP there. Second best just kind of rolling for the sake of rolling some of the times. Now he has a good position here. Maru's trying to get the breakaway, can't quite find it around that side, and second best deals with him well this time. Juan Carlos has the knockback. Pain, mobility in hand. Second best wants to try and find a break, but no gaps being left by Reply Totem. Good shots. Repli totem, repli totem. Nice roll from Second best straight into the arms of the Macy and the ball now in the arms of Maru. Pushes it back before that slash as well. A dat mingea să dea super o forță. Doamne, ce bune Kenji, bro. Doamne, ce bune Kenji, bro, băiatul. Cred că va primi nerf pe HP-ul pe care și-l încarcă când dă hit și super. Poate se mai scade din damage. E fantastic brawlerul. Bă, lasă naiba. Ce l-a ajutat, bro. Dă-l mă naiba de Gale nebun.
Bă, e nervant caracter. Foarte nervant. Nu fi mersi de bună. Imaginează să te învârți în finalele mondiale. Ok. Destul de lejerano pentru repli totem. Și ăștia FUT are 1-0 și 1-0 la set. They're gonna have to push through this Frank somehow. It's such a difficult task. They haven't really been able to accomplish that so far. Maybe they can with the speed. Nu e rău până acum FUT. Cred că vor primi gol aici. Ăla a sărit degeaba. 1-1. Merge că pe cutiile de carton. The entire other side releasing everything they've got, a full house in terms of supers. But Elevate, they're the ones charging up. Jubileo looking for ball, a takedown there, and now the red roster, an opportunity to respond. Frank pushing forward, has this super, a pass to where Pekka would have been. Now here it is from Motep, denied at the gates to the goal. RBM tries, but there's no stopping foot. Până acum e totul bine. Repli totem am votat, a câștigat. FUT am votat, a câștigat. Trăiască Madalin. Nostradamus Madalin. Unde este linkul de la Hypercharge? Acesta este. Oricum am făcut 1000 să câștige oricine și asta e adevărat. Nu că la pariuri sportive nu bag. Nu sunt cu pariurile sportive și pe canalele. Târgoviște? No. N-am drum în Târgoviște, bro. Nouns group losses. Who was it to? Number 2, STMN. Number 1, Zeta Division. Just some of the best teams, so there might be more in the tank than these guys are leading on. And goodness gracious, 15 kills out of Motep. 5, 6, 8, brother, what's going on? You want to talk about gas left in the tank? I'm looking at tank number 1 from Elevate. That's RBM. He's making most of the moves. Now, let's not forget that Luffy's getting great utility here as the max, but into something like a Moldova. Bro, acum am întrebat țărunde, n-avem drum. Prin București o să fiu prezent pe 12 sau pe 13 noiembrie acum. Dacă o să fie din nou GVAO și o să fie pe canalul meu gen cu premiile acelea. Și probabil o să ne vedem într-un mall la nume. Când o să ne anunți, habar n-am. Dar oricum o să vă anunț din timp dacă. Nu mi-a dat recompensele și am 1000 de puncte. La nimeni nu ne-a dat toate recompensele. Și pe 13 noiembrie o să fie premiile acelea, Gaming Video Awards. La Iași nu mai vin. Opa! Bro, de ce se mișcă tabloul ăla? De ce se mișcă ăla în tablou? La Iași nu mai vin că m-a disperat drumul. 12 ori redus, 11 ori întors. Nu știu schiz încă molul deocamdată. Am ghicit toate meciurile în seara de... în afară de meciul Zetei. Păi da, la fel și eu, am ghicit toate meciurile până acum, doar că Zeta acolo am votat-o și a câștigat Crazy Raccoon. La Motru, bă, Motru e oraș mic, la Motru când a fost am avut doar o nuntă, atât. Eu din Severin sunt. Ăla din tablou Isaac Newton, deșteptul căreia i-a căzut o măr în cap. Ok. Mâine video cu predictură să postez pe Instagram și vom face live de la 5 și vă arăt și echipele la 5 pe care să le votați. Focșani, Buzău, Bacău, Brăgădilor, Ladi, Oradea, bă, dar peste tot sunteți aici pe chat. Ploiești, Suceava, Brașov. Brașov am fost
Am avut evenimentul de la Regnov vara asta. Suceava, Sibiu, roșiorii de vede. Craiova, în Craiova am fost. Și poate să mai vin că e aproape de mine. Cred că la Târgu de Crăciun. Că nu o să dea drumul. Alexandria, Făgăraș, Filiaș, Focșani, Drobeta. Eu avem și din Drobeta. Chișinău, Galați, Brăila, Teleorman. Bă, dar din toate orașele sunteți aici, no way. Vâlcea chiar, ia uite, și Pitești, Constanța, Bruxelles, Alba. Mamă, sper tare că sunteți de peste tot. București, Bacău, Buzău, Sinaia, mamă, la Sinaia, bro. Aia, da, de Crăciun nici nu mai trebuie ca să mai pleci în vacanță undeva, e direct zăpadă acolo. Bisea, Zagreb, Valencia, Cluj. Alexuțule, ești din Cluj? No, fain la Cluj. Cujavodă, Târgu Jiu, Africa, hai că deja o dați în altele. Da, și Oradea s-a dezvoltat foarte mult orașul, așa este. Chiar s-a făcut frumos. Băilești, mă, Băilești de aceea, de pe lângă noi. Timișoara, Constanța. Bă, ce spam e, bro. Stai așa că ne luăm cu orașele. Cu orașele nici mai înțelege nimic, bro. Ar trebui, mă, normal, ca să ne uităm aici. Uitați-vă și voi ce push au dat oamenii mei de la Pionieri. Credeți că mai au șanse ca să revină? Și să și carce marul, hai că pierde. Da, dar bate, secundă. De la Cluj, Tulcea, Chișinău. La Chișinău poate, dar nu sunt sigur. Mi-aș dori de la anul să vin acolo să facem un fan meeting. Dar vezi, dacă n-avem ceva organizat, mie să-mi se lege aia de noi. A, sărit degeaba. Nu cred că mai pot să mai revină. Călăraș și mare, Baia, Borșa, Păltinoasa. Jumătate de România se încea toate orașele. Fii atent aici, bro! Cât de meci a putut să dea coleg? Bro, nu te cred că e comeback ăsta. E foarte rău așa Maru. Na, se pierde. GG. Și cum am încasat damage-ul atât de mare la început? La cupa epurare de Imo cu Zeta, el jucă la Pioniers. Păi Mărul, eu satul mare. America Centrală. N-am văzut de la Mureș sau Târgu Mureș. Well, 3 taps from second best, but only one that landed this time on the left-hand side. Bit of an adaptation. S-au dat reward-urile, le-am primit pe joc. And an early defense from N-a trebuit să mai încaseze atât de mult damage. Two nest eggs as well placed by that bell early on as Mary. No, am primit doar 3. A peep already to hand. Mary on the same pops the gadget, but actually gets no value for it. I mean, you're not going to be able to heal off the back of safe shots. Yeah, it's a little bit curious there. But Pain is going to go down on the top side. Juan Carlos falls bun, as super. well. The second best powering through the mid. Și acum damage. Link-ul de la Hyper ăsta este. Piscu vechi, n-am auzit. Hai, și acum damage-ul ăsta, bro, de la Melody. Uai, cât are rezistat Melody, bro. Second best is playing out of his mind right now, but the scoreline is very, very close. Look at that, just
juking between the shots as Chaos, but second best is juggling his time. 2 on the save now, 1 on to Mari, a return to send is crucial, and Juan Carlos can't make the save. The defense still stands, and now Totem on the save. Second coming in just the nick of time. The hypercharge is huge, but as the taps from second, a huge mark from Vai, ce bine a dat acolo, bro, super. E o lume minunată în care veți găsi Bogdi, am fost la cu ceva timp, bro. Băi, ce comeback, bro, e 1-1 scorul. E decisivă pentru repede Totem să câștige. Dar și la FUT, uite ce meci. 9 la 4%, brodere. Și elevator are 1-0. Și o să-și piardă aici. Ok, i-a bătut elevator. E 1-1 la total. Puts the pressure onto Juan Carlos down the right hand side. Pain creeping through, but it's going to be a wild boy. He gets super. Oh, what a pinch between Pain and second. I mean, Juan Carlos got free lane, but with no super, he's not going to get anything done. Damage starts to come down on a return. Homemade recipe, sorry, sent over to the left hand side. Second gets tapped. Nimerea pe la considerat cu superul. Bă, dar m-a disperat să combis cu dislike-ul. Almost brought down and hitting. What a matchup this is. Keep coming in by second best and eradicates him. Now, Reply Totem can start to push their way forwards. All the nest eggs are down though as well on the side of the bell. I'm not sure whether KCP will have clocked onto that one on the left, but certainly it's good. Oh, Juan Carlos going to pop one there, but it's not a bad time at all to be able to dash around it. Certainly better with him than with someone else. As Pay now has Drill, getting some good taps onto Maru. He's pushing through. If he gets hypercharge as well, that's super on the safe for Reply. Totem is going to be devastating. I mean, Totem yet to touch the Pioneer safe in this game, and they seem to be walking away with it so far. But just this constant Chiar se ține bine rău ăștia de la Pionier. So well, but the hypercharge from Chaos is forced out, and he gets the kill along with it. Gotcha popped on the left ce side, ghege te-a dat în cap. which means no heals. Second, evading the nest egg like he knew it was there, but then bine predictat acolo cu Nani. and gets tapped down. The caster's cat's coming into full force now as Juan Carlos swaps places with Maru. Meanwhile, it's Maru that stays standing. Pain on the safe gets a little bit of damage, but we need to see more from Reply Totem. There's not a single shred of damage. The kills are flying in thick and fast, but the damage not so much, just 2%. Maru comes in. Frumos, Maru, frumos. Bun pe damage. Damage rains in for Reply Totem. Foarte bine jucat Maru, mă, bun jucat. Simantec, Maru. But no killing blow. There it is as well. 30 seconds and then 10% in it. Hypercharge used by Mori on the right side. We're gonna need to see Juan Carlos make a move. Pain needs to get something going. But at the moment, the right lane is all Mori. Seconds low, it is will fall as well. Simantec, Maru și din ei. Pain, it's just too low to contest it. Now, one goes in, finds some damage, but it's not going to be enough. On the other side, GG, bro, Repli Totem. Bravo. Get the job done and stay standing. They will proceed to day 2 as your #1 seed of this. S-au calificat mai departe. The totem support in the crowd. Pentru mâine, Repli Totem. You can hear the fans cheering, and they manage to get to day 2 as seed #1. Should, in theory, make their pathway through the rest of the world finals. That little bit. Deci ați luat 100 de puncte din 150. Easy peasy, bro. Vedeți, dacă ați votat ca mine, sunteți boși. Sunteți boși, n-aveți nicio emoție. Easy. Linkul de la apărea aceasta este, dacă vreți să votați, este event Brawl Stars. Dimineața, da, va veni video la 8:30 cu trophy box-uri. Am deschis 100 de trophy box-uri ultra. Este de la Totem cu unghile vopsite. Susțin curcubeu, bro. This is a mode where every kill counts. If you go down early, if you make a bad play, if you're not hitting a gadget or a super you're supposed to hit, you could cost your team an entire set. E și dislike-ul pe gândul second list, așa e. Și-a luat karma. That plus he's able to defend himself in close range, which is more than you can ask for a lot. Tata, cred că s-a calificat pentru mâine. For the last stages of knockout. We'll see how Elevate respond to this. Usually RT is a pretty neutral. Și Pionierul. Really go for something to counter it. Că i-a bătut pe elalți și pe locul 2 în grupă. You're able to nullify the effects of a thrower, potentially maybe a sprout. Am 890, am reușit să fac 1000 de alegeri, bro. Păi acum îți vine MVP-ul, ai apăsat de 2 ori pe email și gata.
Another safe pick as well. I don't think there's too many counters out there for either of these. Bell's showing up more than I kind of expected to in general. This is now multiple times, at least for 3 times that I've seen her today. And in scrims, it's not that I never see her, it's just she's not the top of the meta. I mean, given the bans though, we do see Gus gone, Angelo gone, but Piper's available. There's other choices available. Multiple regions are putting their faith in somebody like a Bell. I think it makes a lot of sense. And my hot take regarding Bell is that I don't think she's as good as those brawlers that you just mentioned, because she just kind of dies to dumb stuff, if you ask me. She doesn't have knockback like Piper. She doesn't have a jump away like Piper. If someone's going to jump on her, she's just got to sit down and take it. But she does have a star power that you can swap to, which can provide some utility there. If you run grounded, then you can prevent your enemy from reloading. But hey, if a Daryl's rolling on you, they're already using all 3 shots to kill you. So definitely one of those selections that leaves me scratching my head. Let's say that. We'll see Tink across the way from Foot Esports. I think that could be a little weak to that Gene, especially with the pull on that. And now they got a Piper, which isn't great into Gene, particularly well Da dropulează să le primim, bro, dar nu știm când. Că nici eu am primit decât 3 recompense. Excellent candidate to mess with long range shots and throwers in general. Just do well into these sharp shooters. Gene is somebody that without a pull, really pesky to deal with. Bell can't get around a wall. I mean, sure, you can hit a bounce shot and go crazy, but that's only 1500-ish damage. It's not enough to turn the tides. So now Elevate, I think, are gonna have a hard decision here. How do you deal with this Piper? How do you make this comp work? I mean, you could go anti-Piper, you go the max route, that's what they decide to do. Okay, let's see it happen. We didn't see it work out so well when it came to Pinball Dreams earlier, but this is a much different game mode, okay? We're not getting run down, we're not really put in a deficit situation by the fact that we lack damage, because we have our damage dealers, we have our utility. That's what the Bell's for, that's what the Gene's for. But when I compare these 2 rosters in terms of damage, Foot Esports simply has so much more. The TTK is much more rapid. One apiece here, set 3. One team will stay, one will go. Number 1 seed from North America, settling in aici e 1-1, e cam now, decisiva, sincer, pentru taking this Toti right-hand side Elevate. and trying to establish oh so much control. It's East versus West here on Gold Arm Gulch. Everyone get comfy, because it's going to be a long, long ride. Don't expect to see any early game picks. Not in set number 3, and not here on Gold Arm Gulch, but Foot Esports are going to try and get themselves Băi, eu onto a nu good știu, trebuie să te start văd and activ. avoid feeding as much Maxim 2000 de puncte RBM astăzi. super as they can on that top lane. Once that poison forces Mie nu mi-a everyone nicio in, that's when we recompensă, see sunt the real cook. action. This is basically Bă, the nu setup. știu ce să Can zic, I bro, get dacă hyper ești charge? cook. Can I get super before that final phase? There's definitely an early MVP of the game, match, a aveți. mid stage and a late stage, and when that fog starts to close in, that's Bă, where nu we știu, cred tend că to Maru, get to that later presupun. stage. Each Sau side tot just ai looking caut to din get nou? that extra bit of utility, and honestly, nobody really winning this early game by a convincing amount. Well, once The Motep win. gets his hypercharge and super at the same time, that's when it's going to get drastic. RBM towards the top side, actually gets the takedown. Backs away from instant poison. Pekka with the elimination. Luffy trying to body block for Motep. Actually sort of worked. Pekka needs 2. Băi, lasă naiba. Audience gasping there too. That could have gone one of 2 ways. Real close call, and 140 HP will be the separator there. Foot once again taking to the right-hand side. Elevate gonna be sneaking through all this shrubbery, and Luffy's got a super. Fac 1000 de puncte și mai obțin victorii, mi se pune automat pentru mâine? No, mâine trebuie să votez. Să votez și mâine și poi mâine. Pekka over here being marked by the bell makes him 2-shot. That's Că îți dai seama dacă luai de astăzi toate punctele, ce era? better target if he gets pulled. Look at Motep though. Has that hypercharge, tick super ready to go. Even pop the gadget. Last one of the game, by the way. Just cooking on it. You'll see he's still using this super hypercharge to create sort of aura around him to get people to back away. Here comes the hypercharge from Zeus. Remark on a Jubileu already taken down. Gene trying to defend versus that hypercharge tick on the top left. Eu cam dă Elevator, sincer. Undamaged. He stood at the middle of it. A little thumbs up coming in from Luffy. Love the confidence. Hai, nu te cred că pierdem aici pe Elevator. There's a lack of LAN experience here. E real, bro. Ce echipă ar mai fi de jucat? Deci Pioniers, Rapid Totem s-a jucat, Elevate Futy mai e decât... 2 meciuri mai sunt astăzi, băieți. Crazy Raccoon cu Luminosity și Rival Esports Eternal Fire. Aici mi se pare că am votat Eternal Fire versus Rival Esports, dar cred că le dă Rival Esports. Cu jocul în cap. Dacă cumva n-ați votat încă, cred că v-aș spune să votați Rival Esports. Da, SSG-ul a pierdut, nu mai sunt în campionat.
There's regional pride on the line too. Foot Esports are the last remaining hope of all of our SA fans out there. Elevate holding strong right now. That's a nice tap coming in from Pekka. They're looking for chip shots from Motep, and now a gadget going down too. Just trying to ensure some damage. Luffy needs to be careful though. 582 HP. Pekka about the same on the other side, and now a rush to the other end. The bounce shot, no good. A little risky, but no takedown there. Pretty stable game here. Mi-am făcut 1000 de puncte și am intrat pe jos și n-am primit nimic. Știu, bro, că le primiți cu întârziere. Uite, dacă intrați aici și scrie. Ui, traficul sus cauzează delay la recompense care apar în joc. Bă, dar chiar îi domină rău de tot elevator pe knockout. Ce s-a întâmplat cu Fiuti? Nu înțeleg. And North America's finest will continue on to our day number 2, and we'll exit this group alive in the number 2 seed. Foot Esports still with a chance though. Motep doing a good scouting report of this right-hand side. Doesn't quite know where Luffy is. They're trying to figure out where all the players of this blue side are. For now, they're going to hang tight. Luffy finally making an appearance here, so everybody accounts. Brol mușters. 3 supers for Elevate, and 2 supers that combine so well together. Gene, Max Super have always been an excellent, such a powerful combination. You get effectively more range. Deci Rival Esports va juca acum cu Eternal Fire. Foot Esports though are getting aggressive nonetheless. Am făcut 900 de puncte până în random predictor și nici nu m-am uitat la esports. Norocul tău! Hypercharge in super from Pekka, and a 2-tap missed by Zeus, but he gets it. It's 2v2. And Jubileo close to a kill, not quite. RBM giving him the magical puffs to heal him back up, and now they're in trouble. Bă, dacă dă superul. Opa, poate să bată corpul. Bine jucat, bro, gata, GG. Foarte bine jucat elementul. Fără Caterinca. Bine de tot, bro. Deci am pierdut astăzi pe Elevate versus Fiuti, că am votat Fiuti, și pe Crazy Raccoon versus Zeta Division. În rest full win. Și s-ar putea că aici la Rival Esports Eternal Fire parcă am votat Eternal Fire, dar cred că Rival Esports vor fi mai buni. Uite, ăsta e din Ucraina. Cred că vor fi mai buni Rival Esports aici. Și după aia Crazy Raccoon versus Lunar ZT, o să dea Crazy Raccoon 2-0. Gen cu jocul în cap. Nici o șansă. Aici e Milgreo, Melty, Shoes, buni ăștia. Ați buni japonezii, bro. Codul pentru Hypercharge Free, ăsta este. A, deja nici nu ne mai interesează cine am făcut 2000 de puncte. Este irelevant. Cred că terminam bara de reward doar din prima zi. Corect, toți mine ai dreptate. Dacă ne lăsau să votăm până la final, terminam până astăzi 2000 de. Bă, da, puneți, bă, muzică multă din asta. Nu puteau și să bage fără muzică. It seems like we are in Rival Esports am votat, mâine luăm tot 1000 de puncte, mâine până la 500. Până la 500, dar imaginați-vă, sunt 4 meciuri și MVP-urile, dacă le votezi, vor fi 400 de puncte. Dacă mai votezi și niște întrebări, gen răspuns corect la niște întrebări, las. Și dacă nu dai predict la o echipă, gen, termini. N-ai cum să nu le termini. Doar în ultima zi sunt 3 meciuri și în ultima zi va fi o problemă că trebuie 500 de puncte. Deci votăm 3 echipe, 300 MVP. Trebuie să dăm predict la o echipă 2 să facem punctele. Va fi mai greu duminică. The World Finals in the audience, and they will be something that Rival Esports need to be ready for, need to make sure they don't get intimidated.
Nu sunt așa rău, de ce nu vii la Turcia? Pentru că e departe de mine. Și nu am nimerit una. Has been one of the majorly picked brawlers at the World Finals so far. It really has been. I mean, it is in a spot where it does escape the ban process quite often, and then it has that tank awareness that you always want in a World Finals, especially in those early picks. You want to make sure that you don't leave yourself open for some crazy Daryl or Frank plays that are really, really strong in the current meta. Sandy is going to be a nice pickup here for Eternal Fire. Vamos! Brings quite a bit of utility to the team. Opa! Sandstorm Surface coin pack. It's just very, very valuable. A băgat ceva vreo întrebare? Through the ban process. So ce față mă cu ăsta cu ofertă? Cât costă? V-ați uitat careva cât costă? Ia mă să dau eu pe buy. Păi ce te bagă? Te bagă pe Supercell Store. You have one bonus to claim. 40 de lei, bro? 5.000 de coinsuri? De bă, mă lași. Uite recompensă ce-mi dau oamenii mei, 100 de coinsuri. 100 de coinsuri, frații mei. M-au îmbogățit rău de tot. Deci tu pe 5.000 de coinsuri să dai 40 de lei ăștia zbătuți în cap cu năuca? Cum o vrei să faci și ceva? Doamne, păi de 50 de lei ți-ai pesul și stai pe spate. De 40 de lei îmi bag gemul, lol, corect. Aggro brawlers does really well against that, so I think that combines really nicely here. I was thinking maybe a Nita could still be an option to be brought in here as their final pick for rival esports. It could still be a tank as well. Nita it is just versatile. It does really well against tanks too, and they needed some sort of tank awareness here with that comp. Larry Lori does decently against them. Inflația asta, un hyper e 5 lei și valorează 5.000 de coinsuri, iau. Mamă, Crazy Raccoon are 81% versus 19. 81 versus 19, bro, insane pe voturi. Actually, they're gonna go Barney, and I think that kind of makes sense because, as I mentioned just earlier, against Larry Lori, you kind of like going thrower because it loses a lot of matchups against the other throwers. Yeah, it's a very odd draft. Like, I don't want to say the comps aren't bad. It just feels very different to what we've been seeing pretty much, you know, all day long, and for a lot of the year as well. The Max really hasn't been in the forefront of the meta for quite some time now, and I feel like he's going to have some issues here and there. But we'll see if Lower and Low is going to be able to stand up to the Barley on the other side. And as you said, the French fans are here in their masses, supporting Eternal Fire all the way. Yeah, it's definitely going to be a different picture when it comes to, you know, the ambience and how much noise is being made by Eternal Fire fans compared to rival esports fans. Usually are a little bit less present, a little bit more reserved here as well, and it makes sense. It's much further out from Japan, but so far it's the poking game. Both teams not willing to give anything away. I don't blame them. In a best of 3 elimination match, I'd be playing for my life. 2 meciuri n-am nimerit. Cu Crazy Raccoon versus Zeta și am zis că posibil să câștige Crazy Raccoon. Și fiu tiu cu cei de mai devreme. No one overstepping and shoot. Gonna give some vision to his teammate in the mid as Melty comes in with a pinch and eventually gets the speed. Asemenea modul. Bun și celălalt. See how they decide to use that. They want to maybe attempt some sort of face tank on that right lane. Shu's going to get caught off guard by Gugu. Some nice poking back and forth. The bear is going to be available now as well, but so is Mabius' super. Milkrail gets super down as well, and the heals from the bar, they keep everyone nicely topped up. For now, it's still a bit of a stalemate in the mid, but it looks like rival esports are the one breaking through. Yeah, well, the Sandy Super might say no to that. They get a bit of control and instantly kind of wavers away as Gugu throws that down. Not really getting as much ground as I'm sure he'd have hoped to get with that one, but now we see the hypercharge coming from Melty, and they should spring into action, be able to evade a few more of these volley shots, which Milkrail does just that. It is going to go down, though, as he overextends just that little bit more, and the ball will be placed in Eternal Fire's pocket with only 50 seconds on the clock. Yeah, I don't think Milkrail expected to go down here. Placing his super down was maybe not ideal, as he didn't have anything to back it up with. Let's see here if there is a chance to settle this one before overtime, but slowly
That clock is ticking and we're only 35 seconds away from the map opening up and it being pe Crazy era acum în caleci gura lor. Nu știu la care să mă uit. Câte ghici vede? Pe toate în afară de 2 meciuri. Deci, cam ghicit 8 din 10 până acum. Și mai sunt 2 meciuri acum astea. Dacă nu câștigă rival, dăm încă 990 de puncte. Că să câștige finale pe Clash Royale, clar, Mohamed ăla. Aha, hai că ai băgat unde trebuie. Sunt dezastru Eternal Fire. Aici am votat Eternal Fire, dar rivalii sportul să-i bată, gen. Sunt slăbuți Eternal, bro, foarte slăbuți. Salut, Matex. În care a rămas un bravo foarte bun Leri? Da. E enervant. E enervant că sare de 2 ori hit-ul, bro. Iată ce superul ăla. Dacă fac 1000 de puncte și mai obțin victorii, mi se pune automat pentru mâine. No. Mâine se va lua de la 1000 la toți. Limita. Doesn't really gain much ground from it. Gugu's in such a good position on this right-hand side, just keeping them at bay. I will say, pretty sure he only had 1 Sandy Super in the first game, and Shu had a couple of pairs, so it seems like this poking, peeking game isn't really going too well for him. Yeah, it really wasn't. Let's see if there will be some changes here. By Eternal Fire, they needed them. It wasn't working out. The game one at overtime was quickly decided. For the time being, it is back to poking, it's back to playing it safe, and both teams are not willing to give anything away. Nebius is allowed to stay in a pretty good position. OP uses the gadget as well, gives a Mine face episod cu cine vei vota, facem de astăzi, o să arate echipele, dar nu o să putem vota. Vă arăt pe Instagram când vă dați drumul la voturi. Sau de la ora 5 când vă dați drumul la ora 5. Is there as well. Not really going to be too pleased about the usage of that, but it keeps on pushing them back. They're moving forward. OP's going to fall down, and they might be able to make something out of this. But Gugu stands on the ball, and with Sweet Dreams still in hand, they don't. Mai degrabă cred că după aia dăm direct aici pe Crazy Raccoon. Trebuie să aleagă Brawler, trebuie să aleagă multe ăștia. Încă nu s-au ales. Mai durează, astea sunt ultimele meciuri. Da, mâine trebuie să votăm iară pentru start drop-ul legendar. Da, cred că o să fie mai spectaculos meciul cu Crazy Raccoon, dar o să-i domine pe lumina Ditu. Aștia aici, bă, câtă pasivitate poate să fie. Mebius has super, gonna be knocking back Shu and Melty. Good chance for a play here. Mă așteptam la mai multe la Gugu ăla. Gugu și OP. Le rupeau 5 de 5 și ăștia în două. But the barrier is still standing, takes a while to destroy, and Rival Esports have good positioning here. Mebius is low. Can Rival Esports punish here? Can they find a goal scoring opportunity? Da, mă, ce e aia, frate? Cum să riști așa, frate? La nivelul ăsta. Prost jucat japonezii. Melty's still going to be there, surviving in the back lines, and Milkreo just about coming up with that. Feels like a missed chance. OP got to be fairly close to a super in the same way Mebius. They start moving this ball over to the right-hand side. Hypercharge available from Mebius as well. Just choose to use it, tries to get his super on the way, gets it. That's going to be a huge knockback. OP goes for the shot, Milkreo stops it. But cum era să bată clona? Scraps. Eternal Fire even it out. And the next game is for the set. Uuu, mă, ce-ai câine că o să pierzi. Mă, nu știu de ce am votat echipa asta, că nu supăr pe Google ăla. Didn't quite manage to slot it in, a bit too predictable. Ope was ready to intercept. And Eternal Fire not quite out of trouble just yet.
but they are still fighting Nu for a his câștigat opening set. campionatul mondial, Gugu. Gugu then managed to get the stun onto Shu, and that should follow up another shot, but it doesn't quite secure the kill. Mă dați seama că pentru Eternal Fire ăștia e ultima șansă dacă a pierdut cu rival sau dus sau ieșit din campionat? Challenge Melty in the mid here, but just playing this ball back, playing it slow, and who can blame him after the last one, taking it all the way to overtime twice now and being successful in the last. Că e vecinul după ce a fost Back to the stalemate constipat și sterilizat. as both teams just lack a way to open things up. No wall break, no big opening strategies here. All about playing it safe. That's been the move in game 1 and game 2. Când te uiți cu tot dragul că joacă prea frumos în echipă, așa e. Au sinergia aia, bro. Gol. Hai, Google, mai latră. And for once, a team actually scores before overtime. Well, Melty used the speed early on, but the sandstorm pretty much negates all value from that, and the eternal La 3:30 încep voturile mâine ca să putem vota. Dar de azi vom vedea echipele și ne vom da cu presupusul care cum o să fie. Gadget used gets a little bit of a heal onto his Lori, but puts himself in a compromised position. At the same time, they survive. We're back to this stalemate that's just been unbroken for the majority of the games. Yeah, Rival Esports managed to do it once, but now it's up to Eternal Fire. They need it. The super from Map is here, not really finding all that much value. Shu is going to be pushing up with that bear now. The hypercharged super from Melty, very, very valuable as well. They're closing out on their position. Ope goes for a super, but he's low HP. Melty sees an opening, but doesn't quite want to commit it. Numai să nu se prostească. Cum a făcut-o atunci de dat super, nu trebuie să dea super. Don't give them a chance. Decides it's not worth the risk considering the position they have and how much time Eternal Fire have to make an answer as well. Maybe a starting to push out. He knows he needs to make the move. Gugu over the right side. De la raton n-a început încă. Să ne uităm la asta, la meciul ăsta aici. In control of the ball. Use a phase shift through that shot as well so he doesn't take the damage. 10 seconds on the clock and this might be the moment for Eternal Fire to try and push through. Hit acolo, bine. Bun, mă, a făcut treabă Nina. Rival Esports managed to clean up shop. Bravo. Set number 1. Și gata, Rival Esports campion. Tot așa japonezi, chinezoi, ce o fi. Cred că toți japonezi sunt. Ce bine că a câștigat Crazy Raccoon pe Zeta. De ce bine, bro? Aș vrea, bă, Adiro, sincer, mi-aș dori. Ia fiți atenți aici cum joacă Tensai. Cu ăștia cu Sitente, bă, să uiți dominanță din prima. Ăștia știu și să dea damage, dar și să jucă agresiv din prima. Opa! Opa! Tensai Max. Ia să vedem pe Tensai cu Max, nu ca așa. Bă, dar cum poate, bă, și să ataci și să se miște în același timp? Să aibă coordonarea asta. Și să stai și la nivelul în care să nu primească damage la distanța aia. Bro! N-a folosit hypercharge-ul? Ah, cred că a folosit gadget-ul de părea acolo. Crazy Raccoon group up here, hypercharge being built by Tensai. Patchy wants to go in, but Shitapo's getting aggressive on that right side. Another super developed for the Frank, but the ball's been cornered. Chino needs to be dealt with here. He's out the pop super, and now is at max rank. He brings Shitapo down. Patchy with the Tarbell are trying to slow down this charge. Fumble. Ai, ce cărnat. Clutches it up. Great clear. Bună meciul That was ăsta. looking a little bit dicey, but the map has been opened up. E o frumusețe să te uiți la Crazy Raccoon. With this Frank super, there won't be anything to hide behind. Tensai comes forward, Luminosity very well. Uite și tu, frate, ce presiune pun. E incredibil, bă, n-ai ce să le faci. No, să capi un mondial Crazy Raccoon, mă, n-ai ce, bro. Puneți meciul de mai devreme la care ne-am uitat la maxul ăla, de-abia dădea hituri și uitați-vă la Tensai. Difficult for Chino to get him range, get some value out here. Here comes Patchy, though, automatically going for the aggression. Știu și să atace, dar și să facă movement în același timp, ceea ce e incredibil. Wow! Dacă o dădea, bro, gen pe lângă perete, era gol. Chiar știu să facă spectacol ăștia. De-abia aștept să văd meciurile de mâine și pe mine cu Crazy Raccoon.
Patchy wants to come forward though, he gets himself a gust super in, he comes. Chitapo stunned up yet again, unable to dispense with the super. And with 10 seconds left, Crazy Raccoon are going to struggle to gain possession. Moya taken down, 5 seconds left to all of these walls. S-ar putea să fie o problemă pentru Crazy Raccoon. Charles has got it. Crazy Raccoon now fan out. Uite move pe STNT, bă, bă, dă-te încolo, frate. Bun, Darilor. E golul Luminosity-lui. Bro, cum ar fi Luminosity să bată Crazy Raccoon? Voi vă dați seama? What? Bro, Luminosity cu cine a jucat? Și parcă și-a luat bătaie. Luminosity. Cu Zeta Division și-a luat bătaie de la Zeta Division. Cum ar fi? Da, dacă îi bate cărăul, o să afară Luminosity. Was allowed to cross the entire field and line up a pretty nice super. See Chino in with immediate aggression, shutting down Site Tampo. Patchy needs that super. Here's one, looking for two on the Tensai. Shut down, pass, daisy chain down to Patchy. Oh! No ammo. Deci nu i-a dat drumul la minge. That's right, shooting the ball requires some ammo. That's a big change that affects how spam happy you can be when you want to gain possession. Close call there for Crazy Raccoon. Chitapo constantly getting interrupted by that Daryl. Here's Moya looking to go in, putting that pressure down. Patchy rolls through again. Chitapo frustrated, not able to have much of an impact here. Tensai needs to clear the Daryl, but Patchy eventually will succumb. Da contra și Sergi și Daryl. LG roster to now push up to mid. They're firmly locked behind these walls. Site Tampo's gonna have to evaluate whether it's worth actually breaking these walls, and he's flashing it. A little reminder that he could break all these walls if he wanted to. Here comes the hypercharge in. They're trying to make it past Chino. Site Tampo's punching in the back left. Chino with his super active Tot e bine bun el, acum a fost ultima perioadă. Chitapo being careful about how he uses his hypercharge super. He doesn't actually want to break up the whole map. Crazy Raccoon's cop definitely benefits from being able to hide away from this surge and gust damage, so uses it sparingly, but here comes Patchy again, gets himself a shield, shot in, Chitapo back against the wall, but they bring the Daryl down. Likely a mistake there from Patchy, super forward. I don't think that's what he really intended to do with the ball there. But here comes the double hypercharge combo. From Chitapo breaking everything open, but interrupted. He did it on too low of health. Aveau nevoie de spart perete. This time by getting taken down. The damage here from Luminosity is not to be sneered at. Not with Joacă bine și Luminosity, vreți să vorbim? With that hypercharge available to go even further beyond. Here comes Patchy again. Tar barrel used. Chitapo slowed up, trying to stave off the Daryl, but can't get rid of him. Patchy looking dangerous. Here's Chino over the top. Chino, unreal! Unreal! Ce vorbești, bă? Zeta să bată Luminosity, dar Luminosity să bată... A, mă, Site Tempo, dă-te în sânge să te bat cu Frank-ul altul, că n-ai jucat nimic. Incredibil, bro. In set one goes to LG. Holy Toledo! Incredibil, bro, ce-au făcut Luminosity de la Crazy Raccoon. N-ai cum, bro, n-ai cum așa ceva. Hai din post aici. A avut meta, dar a dat contra Daryl la Frank de la rupt. Trying to get some damage on Safe, does manage to find some, and for now Eternal Fire have the lead, but with it chucked, it's always going to be so volatile. Foarte jucat gasul, ar trebui să jucăm și noi cu gas. Să-și gas. Colt, ia uite, maybe joacă Colt, nu prea am văzut Colt astăzi. Yeah, he doesn't carry over super though on the respawn, so a bit of an assuming he thought he could dodge maybe those shots from Ope. It wasn't quite the case, but it's still a very close game because the damage output from those side lanes, particularly looking at the Amber and the Colt here, is very, very high. However, Rival Esports still running away with the lead here, and they're leaving the Chuck undefended. That might be the move, but Milcreo is going to dish out so much more damage. E cam domină rivalul, sincer. And Rival Esports hit match point. Colt a fost banat rău. Such a tough break, and I mean you've got to count for it in the draft. You've got to have the tank counter. The Amber dealt with it a couple of times. Uite ce stare unghiile făcute. Bă, ce se întâmplă, bă, cu... And they need to account for this a little bit better. I know they can't, but as you said, if they doesn't get set up, it's going to be a tough game for the Chuck, and that's what they need to do, just stop him at the start.
You need to stop him in his tracks, or you need to base race him. But this slow and steady approach is not a winning game plan against a Chuck. That's what the brawler was designed to counter. Let's see how this game goes here for Eternal Fire because it's backs against the wall here. As they are facing elimination. Yeah, Gugu needs to watch out here as he kind of stays off these tracks, and Melty gets the gadget and gets the placement on that as well. Bine gândit asta cu ce and now acolo. Eternal Fire have a Să pui big două superuri în mountain to același loc, climb dar if unde you want duci to see ultimul la luat gadgetul și l-ai pus pe Haze. Ca să mai pierzi timp până te duci tu să pui la ultimul. Începe, nu, că până ia braulul ăștia aici mai devreme. Mi-aș dori să-i bată pe ăștia din Eternal Fire. Și bat. Păi trimite naiba acasă cu Gugu ăla, cu barba lui de Moș Crăciun. Și nu Fibonacci cu eu nu pot să-mi dau seama. Bare Mevius ăla e dezastru. Bell super here onto Mebius. He does have a hypercharge, but can they stop Melty here? He got the connection as well, meaning he gets cum a putut să ajungă aici? Cred că cea mai slabă echipă a fost ăștia. Eternal Fire cea mai slabă echipă din campionat. M-am zis, eu am votat cu Eternal Fire, dar când am văzut cât de prost joacă cu Zeta sau cu care a jucat, cu Repeated Temul, nu mai știu. Google, nu mai țin-o, nu mai latri. Regardless of all the perseverance Eternal Fire have gone through to get to here at World Finals, had a pretty consistent year, went through LCQ, beat STMNEU, one of their biggest rivals throughout this year, to just fall here in day number 1 of the Brawl Stars World Finals. It's sad to see them going, but Rival Esports making it to day 2. Out din prima zi. Gata, s-a terminat aici toate astea. Screams was not enough. Their cheers were not enough here to keep the Eternal Fire. Rămânem aici. Ultimul meci de astăzi. Dacă bate crea acum fac 12 din 12, aia zic. No Google for Juju. Having the range, having the damage to shut things down. Into a Piper, it can be a little bit questionable. Perhaps they expected Luminosity to go for something like this because the Piper lines up shots on Apit so effectively. She has the superior range, she has the better damage, and also Apit is just a moving target. He's the slowest speed in the game, really easy to get your shots out. One of the few brawlers that can actually play corners on this map. Make use, of course, the stretches of water on either side of the lanes to come from angles that other brawlers cannot. It does allow her also remediate some of her range limitations, but with the star power that MVP of the match, Milk Bay. The heaviest and hardest hitting one comes first. She doesn't need to hit all of them. Just get some poke down. He's that Kenji left open. Luminosity snap him up. Bine, am 1000, aia zi, bro. Văzulini să joace Mortis cum am făcut-o chiar rău atunci. Da, dar nu prea se riscă. Gets quite a bit of damage with his super, so he's going to be able to earn that super at the same time as attacking the enemy safe. I also look at this Eve pick from Crazy Raccoon. While it is good on this map, it can be a little bit unusual into the Amber. So what I expect the dynamic to be out here is that Amber is trying to rotate over to that Eve, but Eve has much more easy passage over some of this water than Amber does, so she'll be able to run away. Those Eve babies are really an easy target for Amber since she's able to pierce through them all and won't be able to get value on that lane. Yeah, Eve really wants to send her hatchlings at a single shot brawler to eat up some of that ammunition and allow you to put pressure on. She also collapses into side lanes pretty effectively, or into mid should it be the case, because of that mobility, so you can quickly create 2 versus 1 scenarios to give Tensai a good go of it. Maybe you are trying to secure a Melody matchup against Patchy here or against this Kenji. Bă, dar ce stau mă tot aștia? A, uite, ne arată aici grupa. Deci Elevate cu Ace s-au calificat. Pioniers cu Repeated Tem. Rival Esports Humble și aici Crazy Raccoon cu Zeta Division clar. Sau poate, dacă se face 1-1, deci vor face 1-1-1-1-1, ce se întâmplă cu grupa ce?
Deci Elevate, Ska, Pioniers, Repli Totem, Rivalist, Sports Humble. Deci ăștia și vor fi echipele de mâine care se vor juca. Și așa va câștiga SKO primul, după aia Repli Totem. Aici va câștiga Humble-ul. Și aici... Mamă, nu te cred că dacă îi se bat iară Zeta Division-ul cu cărăul. With the Amber over here on the left. Yeah, and again, you can respond to this as Crazy Raccoon with the E pretty well. Shitapo is just pushed in this right-hand side, though, got a bit of free damage, but here comes Charles aggressing towards Tensai, who can keep the Kenji at arm's length, but Charles wants to dodge some of these shots, and now he's on the safe. Mă credeți că cred că vor pierde Crazy Raccoon la compul pe care l-au? Da, fii atent că s-a dus ăla pe haste! Bro, cât damage a dat ăla cu Melody, no way! Băi, frate, nu te cred așa ceva. Now it's dropped down to 25% on Luminosity's side. They're going to have to churn out the damage faster than CT Tampo can get to their own side. Știu și ei că trebuie să lase pe ăla pe haste, că n-au de ales. Băi, nu te cred. Vai de capul meu! Băi, ce miraș, nu se poate așa ceva. Costly decision to leave that Melody on the safe. She does unreal damage, and all she's got to do is be there alone and walk counterclockwise while all of her notes hit that safe. We saw CT Tampo get that so quickly. He's running up this lane that was uncontested last time. Now we see LG pretty much roll the dice, decide, yeah, we're going to double stack the right. E o problemă că la Kenji ăla nu poate să se descurce Ivo. Bine acolo și te tempo. Essentially can't Bă, block ce a jucat-o și Chino ăla. but Chino makes the right move, responds to the threat of the 8-bit, wins that fight out. Homemade recipe. Da, eu pe Melody pe haste. Bun săritor acolo. Charles doesn't love the hatchlings, but can cut through them. And now Luminosity is suffering damage on their safe as well. They need to answer the Melody, but Charles is here, getting some slashes in. Chino unsure whether to attack or defend. Păi, ce a făcut Siten Tempo, bro, incredibil copilașul. Incredibil Siten Tempo! Dă-l în naiba, brother, e un jucător ce a făcut din meciul ăsta, ce înseamnă să ai un om în echipă. Păi dacă era în mod normal, frate, din cauza compului câștigau aia de 1000 de ori până m-am gândit. Du-te, bă, 1-1. Aici s-a văzut adevărata valoare. Să joci Obit cu Eve în echipă, bro, și să câștigi. Care sunt brawler slăbuți, n-ai ce zice, Obitul foarte ușor de contrat. Ce vorbești, bă, insane, bro, insane. Mai pun asta așa, pus să-mi se audă muzica aia. Decentă și Eve pe defense, e decentă, dar da, contra Kenji lui Eve. Da, Luminosity dacă pierde e out din campionat. E singura lor șansă ca să facă 1-1-1-1-1-1. Dar nu știu ce s-ar întâmpla, cred. Probabil după statistici se califică mai departe. Nu știu care ar fi ideea în sine. Linkul este ăsta de la Hypercharge. Îmi dai 20 de euro dacă mai dai un link de Hyper, nu mai am altul. Sunt eliminate toate 3? Hai că da. Sigur. Toate 50. Te nu înțelegi ce-ar fi pus muzică de asta, mă, de rocker pe fundal. Nu mai vreau muzică de rockers. Last location, it will be knockout time. Luminosity have impressed us over the course of this year with their knockout play in general. They've had a lot of their series go all the way. Și acum e knockout-ul? Win it out there. And they've used a lot of kit comps, so good to see Crazy Raccoon respect that straight away. Ban it out. RT, first selection here from Crazy Raccoon. It's exactly what we saw in our last match over here on the big stage as RT picked first. By the way, didn't win the match for them. So how do Luminosity respond to this RT? Simply by kind of going their own way, doing what they decide they want to do, because RT is not really a brawler that you approach with a counter in mind. Yeah, it's a safe purse pick as well. It doesn't really
give anything away in terms of Crazy Raccoon's overall strategy. Luminosity will of course 2000 de have persoane a la ora asta, really insane. respond, but here's the bell. Dar și voi un like acolo, probabil după Really meciul acesta vă face și extragerea, să facem again, 5550 de very like-uri. good at establishing their map control, dissuading any engage. Se termină la fix și cu campionatul. Bell a great pick. No, link pentru boxer nu avem. Și te tempo sold în meciul de Brawl Ball, un super n-a dat, dar aici... Da, așa e cu Frank-ul ăla și la mare contră de la Daryl. Kit Daryl, banați. Daryl. Jin Gas, înseamnă că e knockout. S-ar putea să ia RT-ul. Ah, a luat RT-ul, da, e bine. Frank Bell. Luminosity. Se ia ceva contra la Frank. I think it combines with LG's comp so well that Crazy Raccoon might actually... Spre la chinezoi ăștia. Yeah, we'll see Lou come out. Lu, brother, e primul Lu de astăzi, nu te cred. Sunt prea nebun și la credit acum. Bine, a luat mai mult, cred că pentru Frank. Yeah, I like that. Keep walking at me. Okay, well, it's been a while since we've seen the Lu so hotly contested, but obviously with that hypercharge, very potent, guarantees an instant stun with that super. And it is a lengthy stun at that. Mo will round out the composition for Crazy Raccoon. Mo is going to be so good at taking down this bell. I think that once this Frank starts to get going, that's when he's going to feed some super Mo, and then Mo's going to go super pentru hyper. Da, mâine tot la 5 facem live. Tot la ora 17. Și mâine și poi mâine. De la ore joacă bine japonezii. N-ați auzit care este ideea cu japonezii de ce au ochii așa, gen așa, căci că mănâncă atât de mult orez încât se constipă și când se duc la WC se chinuie ca să facă treaba mare și de asta le rămân ochii așa. Că se chinuie așa. Acum nu știu dacă e legenda reală. Again, you can heal obviously in a radius. It's not quite as potent as Magic Pups is for Gene, but it is AoE healing virtually that gets you above your maximum health threshold. Ruffs cu Mo e o alegere bună. Hai că da, păi da, mă spuneți mie de ce ar avea ochii așa. E de la Freak? De la Cuperală. De ce ar avea ochii așa, bro? E adevărat, era o teogenică. E de la Frig, i-a tras curentul. De la Sushi, bate vântul acolo. De la Visco, de la Climă. De la vânt, bro, ochii așa? Oricum vedeți faptul că ei sunt diferiți la ochi față de noi. Adică uite cum avem noi ochii și cum o iau ei așa. Îți poți da seama foarte ușor care e japonez chinez. De la rasă, de la vânt, de la soare. Lumină, soare, zăpadă. Păi da, mă, și noi n-avem frig? Ei nu cred că au mai mult frig ca noi. Să avem temperatura așa scăzută. Este la frig deoarece trăiesc într-o regiune montană față lor s-a dezvoltat încât ochii să fie protejați. Ok. De la climă. De la vânt, strămoșilor s-au adaptat condițiilor de frig și vânt puternic. Wow. Vântul puternice la ei și ochii s-au obișnuit așa, zice Flavius. Ok. Asta e explicația științifică. Bă, bună tactica cu Colonel Ruffs dacă să te gândești. Și cu aia de dă viață în continuu. Bă, bine gândit-o. Dar aici mai mergea și un Jin. Hai că... Hai că am jucat tactică. De mult am mai văzut tactica asta pe bune. Dacă cu Jin, Colonelul Ruffs și... Nu știu, încă ceva. În trecut, în anii trecut se juca. Now Luminosity have to assess how much value they actually want to
feed to Crazy Raccoon over here. Dar cum poți să pe movement așa bun, mai nu pot să înțeleg. Forfeit this round in an effort to not feed any hypercharge to Tensai. Cum poți să joace așa bine pe movement, bro? Au simțul dezvoltat, nu știu. Poked down, and yet they opt to move to the same part of the map here, hoping that Charles can hit some more shots to dissuade Crazy Raccoon from coming forward. Eventually, though, LG have to move because the gas will begin to encroach from the edges of the map. If they can catch Moya being too aggressive, though, then Charles can totally hit him with a mark. The mark actually has more range than a normal shot. De la orezul ăla s-a dezvoltat orezul în ei. Still on the bottom side, trying to keep up with Moya on the top side. Chino trying to stay away from Tensai if he can, waiting for the later stage of the game. And now Patchy finally has this super out. It looks like it's going to be going to Charles. Yeah, makes perfect sense. Charles taking the one up now, hitting that much harder. Doesn't have a hypercharge yet on this bell, so cannot guarantee a hit from the mark. Near enough too, as it becomes a homing projectile. LG starting now to venture into the map just a little bit more, but here comes the gas. They're going to have to make a move. Sandbags already thrown down. Patchy takes the off angle. Shitapo is picked off. Băi, du-te de aici! Băi, Tensai, ce a făcut la frame, nu se poate așa ceva. Doamne, l-a oprit din super cu freeze-ul, mâncați-e și ireal. Cât a contat lucrul ăsta incredibil. Na, sunt prea buni împreună ăștia, mă. N-ai cum, în mod normal să nebunesc dacă îmi trecea prin cap să dau atunci super. Să dau super, să dau ghiciul, pardon. Am zis Zeta? Crazy Raccoon, bro. Zeta am zis, nu știu la ce mă gândeam. Incredibil, bro. Dar dă-ți mersi de abonare. One thing's for sure, Chino won't be able to be stunned by Tensai. It's going to be virtually impossible. Se pare că nu mai stau împreună. Stau împrăștia. Mai bine pentru Luminosity să facă chestia asta, sincer. Dar era clar ultima soluție să-l bată pe la Colonel Ruffs. Ia și el. So they go back to all reliable. Da, acum stau împreună iară. Yeah, the Patchy immediately win a lane on the left side with a total pick away from the normal team fight strategy. All right, we take those. LG know that there's a sense of inexorability though about that gas coming in. If they continue to play towards the edge of the map, they'll be forced to move in to the line of fire. Good damage on Tensai there. He's marked as well. Marked man, he's going to be two-shot by Charles, especially with his damage booster available because of the trait that Patchy just dropped for his teammate. That's a bank shot from Charles on a Site Tapo. Just keeps him vulnerable, really forces them to back up. You might actually see Luminosity bid to take Ăla ce compare Luminosity, bro. Net superior Crazy Raccoon. So good. Here come the sandbags again. Charles can guarantee another marked target here on Crazy Raccoon. And the gas begins to encroach. Tensai playing at the fringes of it now, but that's Shitapo trying to go in. The Mo is not successful. Tensai and Moya have to play in that gas. Mamă, e 1-1 scorul, voi vă dați seama? S-ar putea Crazy Raccoon să pierdă, bro. Sucră ce s-ar întâmpla după aia dacă ar fi 1-1. Continuing into round number 2. With yet more dominance, yet a different strategy. How many different ways can you play this Luminosity comp? We're about to find out. If they decide to go back to that same thing that they tried in game number 1 that ultimately led to failure. Remember, 2-1 means we need a tiebreaker. Nu știu, lui ăla nu prea avea ce căuta la cără. S-a dus Itentepo agresiv, bro, s-a enervat. S-a enervat Itentepo, mă, cava și grava asta. Da, naiba, din movement i-a făcut pe aia. Așa mai încarcă și superul Tensai. Moare toată echipa cam, da. E brawler bun, mă. Da, se după stânga. Nu știu, și knockout-ul ăsta foarte... Și mapa e urâtă. Foarte pasiv game-ul. Knockout-ul și gen grabul nu prea le suportă așa tare. Can't get involved in a real way. That comes the super down from Lush. Shitapo a little bit low, forced to back up.
Chino was stunned, but there's no follow-up at all by Crazy Raccoon. No matter, Tensai is still getting closer to his hypercharge, if nothing else. He's managed to cycle quite a bit of his super as well with some of those hits onto Chino. We need to see the taps that we saw in game 2 come out from Charles over here. Eu haste-ul nu suport. Haste-ul cu Hozonul sunt cât de cât ok pentru mine. Pica mea dimineața 10 megabot supărări, ești norocos GBX. Ai avut șansa de 0-18. Bro, cred că a câștigat. GG, bro. GG, Crazy Raccoon, bro. GG. Au câștigat, s-au calificat pentru mâine. Clar, bro, clar. Pun pe stop puțin. GG, bro, GG. Bine jucat. Pentru era ultima șansă să se califice. Naico. Frumos jucat. Cu cine joacă mâine? Stai așa că vedem imediat grupele. Dacă le vor arăta măcar. Ce vorbești, bă, ce nebunie de meci. Chiar nebunie. La ce comp au avut ăia de la Luminosity? Chiar s-au ținut bine Crazy Raccoon cu Lu. Am 10 din 12. Eu cred că am pierdut pe 3 echipe. 2 sau 3 echipe. No, si te tempo e băiat, nu e fată. Doar că se poartă la așa cu părul. Dacă puneau și o altă muzică pe fundal aici când se câștigă. Cine este MVP-ul? Cred că este în tempo, bro. Clar, e bun rău copilul. Uite și damage per second 243, dar sunt destul de egal la damage. 5-3-5, ăștia 1-4-4. Frank era doar acolo să fie, mamă. 31 damage per second Frank, no way. Nu a putut să se apropie de ei. Insane, bro. Da, este tempo chiar a făcut meciul. Mai bun decât Tensai. Chiar e creierul, mă. Tensai cu faza aia când i-a dat stunul lui Frank e top, da. Japonezii au aceeași variantă ca noastră la brosați. Da, chinezii au diferit. Da, asistente. Mamă, aici zici că n-are brați. Al naiba, mă? Cred că ăsta e cel mai bun jucător din lume, să nebunesc. La momentul actual. Trebuie să stăm pe like ca să primim ceva. Mâine, ca să deja s-au dat. Da, asistente par să 20.000 de trofee, frățiorul. Dar nu se compară chestia asta. Hello, ce m-am speriat, frățiorul Luciano. Nu se compară, știți din ce cauză? Că uite, Simante care are 25.000 de trofee, ca idee. Să-l boss să ne faci și mie pro la Discord-ul meu, în server pentru 5M. Nu știu, mă, Luciano, uite, lasă aici Discord-ul, dacă vor băieții să intre cu mare drag. Asta este linkul de la Discord-ul lui. Opa, avem întrebare. Where is Domina Warfare so held? Helsinki, Finlanda, clar. Opa, stai. Că voiam să pun sunetul să fie pe on. Deci întrebarea este corectă. Helsinki, Finlanda. Mersi-mă, Luciano, te-am lăsat Discord-ul. Cine câștigă Worlds? Crazy Raccoon, clar. Clar, mergeți pe Crazy Raccoon. Uite, Group Stage Team Results. Deci Elevate cu SK Gaming vor juca mâine, presupun, dacă sunt la fel grupele. Pionier se replică Totem, Crazy Raccoon, Zeta Division și Rival Sports Humble. Și ăștia sunt out, FUT, Space Station, Luminosity și Eternal Fire. Acum sunt curios cum o să fie puse pentru mâine. Ia să vedem. Sunt curios. Are you excited about? Mamă, două astea îți dă, bro. Mă vorbesc serios. Cu 890 am șanse să-l termin, astăzi nu. Mâine o să poți termina. Dacă votezi ceea ce trebuie și vii pe live. Am 10 din 12 predicții și n-am primit nimic și eu am primit 3 recompense. Dă-i 2 bracket, ia să vedem, mă. SKU cu Zeta Division, bă, ești prost cum i-a pus. Wow. Stai că vreau să fac poză. Bă, ești nebun. Foai, deci o să votăm în felul următor. SKU sau Zeta, mamă, ce mești tare, bro. Wow. No, Zeta, clar.
Deci avem SK vs Z, cred că votăm Z. Humble vs Pioneers, Humble. Crazy Raccoon vs Elevate, Crazy Raccoon. Repli Totem vs Rival Esports, Repli Totem. Bate SK, ziceți voi că bate SK? Eu cred că bate Z, bro. Eu așa zic, bro. Nu fa Luciano la server de 5M, nu mă bag, bro. Mersi mult. Finală Zeta CR. Și după aia dacă ar fi s-ar juca Zeta cu Humble și Crazy Raccoon cu Repli Totem. Ma. Thank you so much to all of the production, all of the talent and all of the players for all your hard work up to this point. Nu știu, eu zic că Zeta va câștiga cu SK, bro. Va fi meci tare rău, oricum. Foarte tare. La ce oră se termină acum? Se termină finalele. Câți bani ia locul 2? Parcă 200.000 sau nu știu cât lua. Stai că poate mai arată la final. Câte puncte ai? 1000. Gata, frățiorul. Acum bagă muzică de final. Nici nu știu, bro, sincer. Nu știu ce să votăm mâine. Adică mai puțin primul meci, SK vs Zeta. Arată bine și SK-ul, bă, dar nu cred că sunt peste Zeta în momentul de față. Ăștia s-au bătut cu, de la egal la egal s-au bătut cu Crazy Raccoon, bro. Zeta. Eu zic că o să bată Zeta. Deci Zeta se bate SK-ul, Humble-ul bate Pioneers, Crazy Raccoon bate Elevate-ul. Ce meci ușor vor avea Crazy Raccoon, e incredibil. Foarte ușor. Și Repli Totemul cu Rival Esports o să-i bată foarte ușor. După aia va fi Zeta vs Humble bate Zeta. Și Crazy Raccoon vs Repli Totem va bate Crazy Raccoon. Și finala va fi Zeta vs Crazy Raccoon. Și va bate Crazy Raccoon. Aici ori încep mâine meciurile tot la ora 17:30, dar vom face live la 17. Nu o se mai joacă acum. Intrăm să luăm recompense, să facem extragerea de skin. Madalin Nostradamus Madalinos. Por favores. Ciucanes. A fost un român înainte de mondiale? Care să se califice, să aibă vreo șansă? Nu. A fost o echipă parcă a lui Stel, cred. A OFU, gen aia, am o fantezie. Dacă țineau echipa aia, cred că putea să facă ceva. Gen să țină echipa cu Filip, Stel și știu, mai era cineva parcă. Extragerea, oh my god, 5555 de like-uri. Wow. Pun și echipele măcar aici? Nu le-a pus încă. Dar oricum le-am văzut și le vom vota mâine. Și Kerry, da bă, da, Filip, Kerry și cu Stel. Cred că putea să facă performanță. Dacă se țineau. Ok. Mă deconectez de pe site. Mersi mult, Alexandra, de abonare. M-aș mai băga așa puțin la push la jucat de trofei, că nu prea aș vrea să las 108.000. Mai da să fac un push la 110.000. Vedem ce recompense am primit. Web-ul aici. Bam, ăsta aici. Scrieți pe chat Angel Max ca să vă scrieți la extragere. Se pare că e ultimul sau penultimul skin. Dacă nu mă înșel. Nebunie de meciuri astăzi, brodă. Vedem dacă vine la joc Agaki. Care e faza cu dislike în Brawl Stars? Păi e toxic, bro, emotul la Bob. E foarte toxic. Care e faza cu Brawl Stars? Și de asta lumea îl consideră că e nasol. Emotul. Ok.
Deci înscrieți-vă acolo. La extracție. Internet connection, ce mă, ce zice aici? Juju is gonna be Juju. Ia vezi, mă! 100 de coins-uri gratuite! Oh my god! Astea sunt recompensele mele? Recompensele mele sunt aici. De persoane s-au înscris 445. Până acum. Recompensele mele castravecioase. Bă, dar ce joacă ăștia la 5v5, bro? E incredibil. Joacă în prostie. Schizi la duo. Cred că și la duo să pușesc pare lejer, nu? Ia mă să vedem, ne dă și nouă ceva din astea sau? Gratis, sunt gratis, se duc. Și acum? Wow! S-au auzit coins-uri care semnifică blink-uri. Oh my god! Uitați codul mătănii pe shop dacă vreți să participați la extragerile. Ce a venit aici pe shop? A venit WOT, ăsta parcă exclusiv skin-ul. Dacă nu mă înșel, mențiunul nu de abonare. Pe celelalte conturi, gherlă. Ia uite, aici am doar un star drop primit. Bro, dar când ni le dă și nouă? Oare e vreo șansă să ne dea asta seară? Mamă, e plin shop-ul de skin-uri. Ferească Dumnezeu. Eu cu 18 gemuri pe cont. Și aici am primit 2 star drop-uri. M-au rupt pe recompense. Bă, asta e hoție, bro, trebuie să le primim. Și aici ce am? Recompensele sunt aici așa. M-au rupt, vărule. Ata, v-ați înscris cu toții? Ia că a zis că vine Agaki la push și că intră și pe voce dacă e cu el. Da, unde e? Că nu-l văd, e în echipă? Grot, Schiz, Sebi. Ăștia la Present Plunder. Ia uite. Bă, da, a pușat 37.000 de trofee. Nu mergi. Uite că și dromii. Ok, hai să vedem câștigătorul. Deci câștigătorul skinului este Luca 34. Să ne lași tag-ul și Instagram-ul, bro, Luca. Ce să jucăm? Avem bravor mapa asta castravecioasă. Cred că o să joc ceva rău sau nici nu știu. Eu, Luca, să-mi lași tag-ul și Instagram-ul, bro. Suntem aici, nu e problema. După meci. Ce ziceți, băieți? Salut! Salut! Cum vi s-a părut finala? De fapt, ăștia nici n-au fost finala, au fost... Bă, nu știu, mă, deci
Deci SSG ăia să moră de n-am crezut că o să-i bată. Deci nu mă așteptam, o să pierdă ea. Bro, SSG-ul, eu am zis de la bun început că va fi slabă echipă. Bă, e bună tare, mă, dar... Nu știu, bro. Mi-a plăcut rău de tot comeback-ul lui Totem. Da, chiar au... Păi-ți dai seama că erau out, mi se pare. Mă, dar Totemul la lanuri mereu joacă bine, nu sunt slab. A jucat-o Mauri cu Clancy de sărăcie. Da. Bă, mă, dar tu n-ai zis că lași așa? Trofeele? Ba da, dar aș vrea ca să nu scad din local, că văd că pușează românii, nu glumă. Uite, King a mai pușat și el, a pușat și Alex. Uite, 109.480, el avea 108 ceva, dar bine. A jucat toată noaptea. Joci tu agaci, dai numai să joc eu. Ce să iau, ce vreau să bag? Bă, să luăm contre la Tan și la Mortis, că se joacă mult Tan și Mortis. Păi aia zic. Mulți Tan și... Și eu mă joc Dynamite ca să ieși din Tower. Bă, joc eu Clancy, mă, și gata. Și o să joc Lady în Laur? Dar nu, joci tu Dynamite, nu Agaki? Da, nu jucăm doi. Apoi jucăm așa. Să iau Bibi oare? Apoi tu vrei să faci 1300 ori sau mai mult? Păi nu, cât mai multe trofee aș vrea, nu contează, dacă merge treaba... Păi dacă e că ai ceva brawler mai bun decât Bibi, sincer. Păi dăm sugest. Păi mă uit, nu știu. Otis cred că e bun. Și... Otis-ul zici tu? Bă, nu știu, mi se pare bun. Otis. Da. Da, așa că trebuie să-l iau. Chester, mă, Chester. Și Chester, da, așa e. Hai că bagă un Chester. Da, bagă un Chester și după aia cred că poți să știi Lily. Ok. Bă, dragul, stai să văd aici. Deci ai trimis Insta-ul, bro, dar trebuie să-mi trimiți și tag-ul să văd dacă ai codul pe show, bro. Luca. Luca, bară jos. 63. Ok, vă că mare la follow, să văd dacă cumva n-a dat follow acum. Salut, deci Luca. Mai ești live, Agaki? Da. Ești live de când? De atunci sau cum ai dat drumul? Nu, că la 9 l-am pornit, că am avut treabă, ți-am zis. Ok. La 7 am intrat în casă. Da, deci nu mi-a dat follow acum, numai să-mi lași tag-ul, bro, Luca. Să-l dau pe Insta dacă nu merge azi. Păi da, ce zici? Ce părere ai de Zeta la cum au jucat? Bă, nu știu. A da, jucat... nici mie nu, bă, nici nu știu, Zeta parcă n-a jucat așa bine, sincer. Da, nu, asta la Zeta e tactică, mă joacă slab în prima zi și după aia nu-i mai oprește nimeni. Poate ca să prindă și ăsta bun, gen... Bracket-ul bun. Da. Da, oricum, ai văzut și meciul sunt mâine, nu? Da, am văzut, le-am văzut. Deci, SK cu Zeta, eu zic că tot Zeta se duce. După aia cine era? Erau pionierii cu... Cine? Ia uite mă ce tot. Stai că mă uit acum și văd că am făcut poză. Da, și am făcut poză, dar nu mai știu exact. Să-mi lași pe Insta, bro. Uite că am mers tag-ul. Perfect. Hai că mai am o leacă și fac stage-ul. Voi la cine sunteți? La netul? La Digi. Voi n-aveți live-ul ăla în Digi-ul? Nu, mă, nu. Hai că mai am un hit până la... Gata, hai că am agrit, bă. Mai dă pe spate. Băi, stai mă, și cum e bun. Mamă, e nasol cu motisul ăla. Bun? Da, gol. Merge să dai predicții deja la echipelor? Da, merg. Bun. Spargi acolo, agați, spargi în față, că e jale. Hai că-l ținem, mă. Hai că am murit. Bun. Bun. Mai și-o văd, dar... De la numai pe mine vrea să vină. Mortisul, da, îl observ. Păi, tine, crezi că are cu șansă să vină să Totis? Da. Bun. Da. Nice. Hai că am și ultima. Da, păi dacă vine overtime acum, e easy.
Dispăra și coltul ăsta, l-am bătut. Da, gaci, nu. Bun. Hai că se face o putem acum. Stai să o dăm. Vezi, nu intră în minge. Ăla e, mă. Linkul de la Hyper, ce acesta este? Acea discard. Au, stai că stai Discord-ul. Deci primul meci era Zeta cu SK. Da, mă, de like-ul, Andrei. E pe YouTube. Ia să vedem. Deci, bă, gaci, ia vezi, Zeta cu SK, cine zice? Eu zic Zeta. Eu zic că Zeta, da, și eu la fel. Da, apoi Humble cu Pioneer. Deci FKX Infinit, văd că ai 26 din 625 de trofee, ăsta e contul tău? Da, are codul Madalin pe shop, ok, să-mi confirm dacă ăsta e contul tău. Mă, dar tu unde vezi dacă are codul băgat pe shop? E ceva, o șmecherie. Nu pot să zic, e gina creatorilor. Fii atent aici, deci mâine o să fie așa, SK vs Zeta. Da, și câștigă Humble Zeta. cu Pioneers. După aia Humble, da, Pioneers, Humble-ul. Eu zic Pionerul. Na, eu zic Humble-ul, clar. Nu știu, oricum. Nu știu, oricum, top meciurile. Da, vezi că mâine se joacă efectiv mai meciurile astea. După aia, în ultima zi, se joacă semifinalele și finala. Da, deci da, corect, exact, așa e. Mâine cred că, oricum, e best of 5, sper mâine, nu? Da, cred că da. Păi cred că poți să durezi jumătate de oră la fiecare, în cam 2 ore, 2 ore jumătate se termină, cred că mâine. Mai mult ca sigur. Bun. Dacă te-a bătut ăsta? Păi da, n-am damage și ultima ta se face greu, prostule. Nu merge nimic. Hai că am stage-ul deja. Bun. Așa, mă. După aia e Crazy Raccoon cu Elevate, Crazy Raccoon. Stă lasă. Bun acolo, mă. Bine, mă. Deci după aia Crazy Raccoon, Elevate, Crazy Raccoon și Replitotem cu rival Replitotem. Da, da, da. Cam astea ar fi predicturile pentru mine, ca să mai intru pe sideweights. Dar oricum o să le arăt. Nu știu, mie... Cred că cele mai greu, cred că e al doilea meci cu Humble și cu Pioneer. No, eu zic că e SK vs Zeta. Nu. Da, oricum sunt meciuri ca lumea, în afară de... Dar de fapt toate sunt meciuri ca lumea. Dar și ele, vei mă așteptam să câștigeați 2-0, nu să piardă. Păi, ești nebun. Mie să meargă în netul, bă, că eu jocul din ăla de spate, numai să meargă în net. Nu îți merge netul, îți dau cu net cu porția. Dar mă jur că nu merge. Ăla e. DJ ăștia-s bolnavi. Bro, dar cum poți să se miște de la Crazy Raccoon așa, bradere, pe hartă și... Cum poți să aibă movementul și atacul în același timp așa de... Noi da, eu nu înțeleg. La Crazy Raccoon, juca Fomici ăla cu Max, NC. Da. Dar oricum și de tempo astăzi i-a cărat rău de tot. Băi, vere, toate ca toate, dar ei se joacă din picioare, frate. Da. Băi, nu înțeleg cum să te joci din picioare, eu. Felicitări pentru schimb, bro, să-ți dau mesaje acum pe Insta. Felicitări pentru schimb. Bă, gaci, dă radio. Să revin cu el la tine pe... cât era? 7 noiembrie? Bă, bă, dar e dacă pot. Da, într-adevăr, bro, e ciudat ca să joci din picioare. Acasă să joci de jos și după aia să te joci din picioare. Da, mă, păi vere, te joci, îți dai seama că te joci tot anul. Da, trebuie să te antrenezi, bro. Mie îmi place să mai ridic așa biroul ăsta și să mă antrenez. Apoi tu ai biroul ăla șmecher, dar eu... Da. Îți dai seama că se antrenează, că altfel... Sau poate chiar poate să se obișnuiască, știi, foarte ușor. Da, dar nu știu, parcă nu... Nu știu, cine știe. Au dat drumul la predictiv, de ce nu votau? Știu, bro, că au dat drumul la predicții. Am zis cam echipele pe care le votăm noi. Bă, da, bun și Otis ăsta. Da.
Aștept să juca și Otis ăsta la scrim-ul ăsta era nevoie de bravo. Otis-ul cu Vision și cu Speed pe bush. Cel mai bun bravo pe Jing. Bă, ești nebun. Dar e bine acolo că e Dromi. Dromi. Ce m-a făcut ăla? Bă, așa că bine, băieții, ce? Se lasă. Le-ai full contour, mă. Le-ai full cam. Păi, de ce am luat? De ea. Bine, clanță. Da. M-a nerăuțit? E bun. Da, nu, N-a gust double. Pune-o pe bot. A renunțat ăștia. Mi-am dat predicții în a doua zi, dar vă zic de pe acum. Deci eu o să votez Zeta versus SK, o să votez Humble versus Pioneers, Crazy Raccoon o să-l votez și Repli Totemul. Astea sunt predicțiile. Că am intrat de ca să pușăm. Păi și cât vrei să faci? 1-1-1-1? Nu, aș vrea să fac 110.000 dacă se poate până marți, inclusiv. Că după aia o să fiu plecat la București miercuri. Păi da, așa... Păi da, ai timp, mă, dacă e abia vineri. Dacă mai băgăm așa un 300 să fac 110 până luni să băgăm 500, marți 500 și aia e. Da, păi și eu cred că fac 95.000 până la... Da, ar fi păcat să nu faci acum, sincer. Da, pe oricum după aia eu n-am tot contul în cap, eu am power 9 pe cont. Eu fac tot contul ăsta. Tu? Nu mai e bani să faci obiectivul. Doamne, cu Dacă joc mult pot face 100 cap până la reset, am 92 cap. Ianise, mult, nu e vorba de mult, e vorba de oameni cu care joci. Mai las clean-ul sau îl schimb? Cred că nu las, nu? Bă, cred că merge, sincer, și dacă pierdem, cred că recuperăm rapid. 1400 cred că ar merge să facem. Aia zicem și eu. Humble vs Pioneers, pe cine votez? Humble, eu așa votez, dar e cu du-te vino, cu zicea și Dromi, și Pioneers poate să facă surprize. Da, mă, și eu, deci nu știu, eu zic că Zeta și cu Pionierii au jucat slab, gen, au câștigat un meci și după aia au jucat slab, știi, gen, să pară proști, știi? Da. Link-ul de la Hyper acum îl dau. Eu am așteptări mari de la Totem și că joacă. Ba, mă, crezi că Crazy Raccoon are cel mai ușor meci posibil? Cine are? Cu pe Elevate. Dar nu, mă, nu-i... E cine, să bute ceva? Da, dar nu i-a spun... Măi, nu, eu zic că Totemul are cel mai ușor. Totemul cu ăia. Bă, da, bun e ăsta brawlerul nou, bro. Da. Mamă, bă, până la ce distanță poți dea damage? Bă. Hai că s-a aproape de ultimată. Mamă, dar stai că vine cu... Dar e fraierul ăla cu brawlerul. Mamă. Mamă, bere... Am mâncat vaci. Uite-te-le. Ba, păi vezi că ăla... Mamă. Bine. Bun. Bă, nu știu ce vă mai simte și te uiți mâine la mână de ce. L-ai bătut? Bă, da, abia la un range, mă ferici, mă zic. Deci nu poți să-i prind stun, nu poți să-i prind nimic cu stun. Bă, încearcă să mai spargi pereți. Am bătut Parico? Mai spargi din pereți, că eu nu n-am să le fac ăștia. Da, așa. Bine. Apăriți la măsura aia. Și-a dat un hit, un singur kill a puterea. Zeta sau Esca, bă, eu cred că-i bate Zeta, bă, fără mișto. Vezi că vine ăla. Bă. Hai.
Mamă, vede. Hai că am stage 3. Aia e bine. Vezi dacă ce bate. Da, bă. Băi, vede. Mamă. Deci mai am fix un pixel. Gara nebun. Gata, mă. Mă duc eu pe stânga. Mă duc pe stânga. Bă, drag, te ataca de cum te-ai pe bot, te-ai bă. Bă, ce hai. Nu romări pe cabralul. Da, e mai bine partea deschisă, că după aia nu mai face nimic ăla. Da, nici agați nu mai face. Da. Poate voi doi le zic, ce merită. Dar lasă-ne, bă, părule. Gata. Mergea să te-ai pe-n cap. Nu te-l pe minte, dar nimic. Lasă că mă ocup eu de asta. Ok. Asta e. Bun? Nu se poate. N-am prins niciunul mingea și am ciutat pe stânga cu bomba. Am fost contra supremă asupra... Da, iau tot. Era Daniel Semnul? 8 cu 3. Dar nu știu, mă, nici eu n-am avut. Dar eu, gen, cleanse din brawler de ăștia, în Rico și Tower, e slab rău de tot, n-am cum să... Mai e 2000 de coinsuri. Tu erai Bă, Andix? da, reward-urile când ni le dau, ăstea de la... Păi eu știu că neba, că am primit doar 3 pe contul mare. Eu n-am primit niciunul. Unii niciunul, eu am primit 3, pe unul am primit 1, pe unul 2. Dar tu ai votat pe toate conturile? Da, pe 3 conturi am votat. Dar știu că aveai și free-to-play cont, aveai de tot. Da, dar nu poți să le ții. La ce update-uri a băgat mă să le ții pe toate 3? Păi, pe toate 3. Le țin cu brawler, o să le deblochez pe toate, dar să ții mai multe. Bă, dar ce tot are ăsta, mă, moftică la culme, că tot se mișcă? Respect Costi, nice son, brother. Bravo, am după din. Apoi tu, în Rico și în Sergei, cel mai bun meci. Bă, dar ăla e cu prost? Nu, sunt eu prea deștept. Avem cel mai bun combo, care apoi mă apărăsc pe mine, eu mă apoi pe tine. Da, bine, dar sunt de și mie, gen Pain și bravo de aia, nu? Toți căcați ăștia din bravo. Eu n-am întrebat, bă, cu Daniel, să te dă tău. 380. Păi Vladus n-a mai dat drumul la live pe Mimoc. Dar știi că mă întrebau, băi, dar mă vrei live? Ba da, pe YouTube. Da, bă, se uită mult și pe Mimoc. Da, m-au întrebat că doar. Agăți, dar cât e pe live? Ce? Cât e pe live? Ce faci la bucură schimbieri cu... Bă, ce nu suport mo ăsta, bă, băiatul, uite și de. Mai bine era și pe mine. Du-te, bă. Karate hituri la mo, e jalis. Nu. Bun. Hai că mă duc eu pe gata. Urât compa ăștia. Pe bune. Rico, Kenji, Mo. Ce mai vrei? Da, hai ca în stage-ul. Dar sunt slabi ăștia, mai ăla-i norocul. Că sunt întins la bandă. Bă, o iau? Ma, bă. Ma, uite ca. Vezi că mori, rece. Efect Kenji ăsta de nici nu-l suport.
Bun. Bine. Cred că handicapatul ăla o să dea ultima dată. Ba da? Hai că l-am bătut pe ăla. Ce e ăsta? Bun. Ce e pe ăsta? Ai. Bun. Da, să tână finalele astăzi. Da, Maria, da. Nu mai pot cu ăsta, cu Kenji, mă sper. Da, mă, vrei. Da, și eu, mă, când m-am jucat. Când m-am jucat eu, Kenji a mers așa bine. Vezi că-ți dau pas. Pas. Nu, cu Gabi Gheață nu mă joc. N-am să mă jucăm. De ce nu fac? Mult. Foarte mult. E clar. Dau drumul la geam. Nu s-a dat încă toate staturile. Să vede jocul în 30 de FPS-uri? Cum, domne, iartă-mă să vedem 30? Nu mă joc, bă, că e profitară de tot și nu-mi plac. Ce pot să fie lag? Eu nu-ți dau un mate. Donația să citesc imediat. Nu, Decât pe bani. decât la prieten. Bă, ajută-mă cu ăsta, mă, că dacă își pune Florian nu pot să-l bat. Da. Eram concentrat pe ăla, dar l-am dublat pe modă cu sol. Te bă, mă dă, sunt jeans, ce fel la București, miercuri ne vedem. Bă, Tomi, nu, că o să fiu în trecere, frățiorul. Mersi muletă pe donație, bro. Mă duc pe Versace. Bă, cu Versace. Versace Dolar. Hai, pinci cu cine. Bun. Sunt prea trist, bă, mor odată. Bine. Salut. Na, vezi care e la pulul. S-a copit. Ai făcut ceva cu ultima taie? Eu, i-am bătut. Hai că l-am bătut. Hai că e low de tot ăla. Sparge peretele ăla, mă. Bă, da, la sparge. L-am bătut pe ăla, bă, lasă-mă în pace. Rank, normal, bă, să ok. Ăștia rara pe care știam eu? Salut, Deo. Am făcut 1000 de puncte, trebuie ăsta și n-am primit nimic și până acum am primit doar 30. Da, doar 3 recompense. N-am primit cu toții. Nimic. Ar trebui mâine să le primim pe zi. Păi și câte puncte sunt acolo? Doar 2000? Pe tot pe ăla? Da. Și după aia trebuie să facem 500 de mâine. Câte 500 Wow, Fernando cu 10 ori aștept pe Fernando, mersi muletă, bro. Promovare, Fernando. Mersi, fain, bro. Da, mă, te mai disperă tu ăsta. Tu, Kenji, bă, băiatule, dar disperat sunt. Am spamat la 15 ori pentru o secundă. Bă, bune. Ce ping au mea copilul, scurios. Ce terminat ăsta cu Kenji? Nu, mă, nu, ce vrei? Hai că mă duc pe ăla. Du-te, mă, că stă ca o fuscat pe mine. Hai că l-am bătut. Stai că bate clonul. Hai. Bun. Mă, hai că poți. Bine, mă, bine. Mamă, ce m-a luat să-mi bag. Bă, mă, dar trebuie să facem să mă duc eu pe ăsta să stai tu pe mine. Că nu-l bași cu frame.
Păi, ce să-i fac lui ăsta, lui Larry în Lauriu pișat în cur? Uite-l sus. Perfect. Bun. Și acum dai secundă. Băi, ia uite mă, nebună. Mă, Ce rup de viață. Bun. Bă, susținătoare. Nu știu ce are altă, cred că Să mă dă, sunt încă aici, n-am plecat nicăieri, v-am făcut celălalt live. Te pup, Fernando, mersi mult de 10 ori și cu tot taxe, frățiorul meu. Mersi mult că încă ești alături, bro, tot respectul. dar taxele cât-o? Mi-a vreo... Dacă plătește cineva un euro, mi-a vreo 20 și ceva de cenți, 25 de cenți. E 25% înseamnă, nu? Da, e mai bine la sume mai mari, știi, că e taxa mai mică. Cât e 10%? Cred că ți oprește vreo 1 euro jumătate, maxim. Sau 2 euro. TikTok-ul știu că ți oprește. Ți oprește 70%. Da, păi da. Deci TikTok-ul... Te rupi. Da. Pe dat-o mi se pare că ajungi mult mai ușor celebru pe TikTok decât pe YouTube. Mersi. Aia trag original, ți gata. Comentariul care a zis susținătorul. Ce a zis? Ce v-a dat eu? Ce a zis, domnule? Ia zi ce a zis. Eu nu, citesc, nu. Stai, că încă pe bă, dacă susținătorii noi nu trebuia să ne jucăm Minecraft. Bă, i-am rupt. Ia stai mă să văd ce a zis ăla de mine. Predicțiile mele pentru mâine, și cum am vorbit și cu băieții, ar fi Zeta, că va câștiga versus SK, Humble-ul, Crazy Raccoon și Repli Totem. Bro, ce a zis Cristinatorul? Ce a zis Cristinatorul? Nu mai putem. L-a făcut Pedro, Da, mai joacă Cristinatorul. Ce să mai joci dacă i s-a făcut contul? Da, chiar, stai că am uitat, așa e. Te pui și la bana. Da, păi și ăla, cum i s-a furat lui ăla contul, e real așa ceva. Bă, la viitorul s-a băgat, bă, Cristi. Iară face figură ăsta, bă, deci nu mai pot cu Uite-l pe ăla ce fel vine cu caiaș. Ăla, tu. Uite-l pe ăla cu el. Stai. Bun. Mamă, dar n-am niciun hit, bă, fai de mine. Ajută-mă! Mă joc, bă, tot. Bă, dar ăla vine să-l facă apoi. Hai cum mai am mult. Gata, hai că l-am. E bine. M-am apucat, mă, să dau hit. Bă, mă. GG. Spabile am în gură cu Kenji. E disperare vere cu al Kenji. Da. Hai că l-am văzut. Ia acolo. Dă înapoi. Nu, bă. Bă, cât ține, bă, imunitatea, ai disperat. Hai că-ți luau un hit de ultima dată. N-am să văd nici. Te-am să fii. Vezi că are ăla, hai, probabil, și scoate mingea neafară de rest. Bă, ce... Bă, ce m-a luat un caiaș. Am scăpat. Tot rupte pe piață, nu știu să faci să mă slavă robul. Dă-i cu ultima dată, dar... Îl bate eu pe ăla, dar... Nu-mi care ultima dată, el prima.
E low ăla. Bă, grijă mare la el, primul ăla, full. Păi aia, uite-ți acum. N-am apucat să dau super rău. Căcate-i în el de berry. Bă, și Kenji ăla muiz, dă-i în familia lor, că nu mai Kenji ne dă, dă-te morții, mătii. Kenji lui măs așa luptați cum au disperat. Poate să fie bine să mă mișcă capul. Rup rău, știi? Ia uite din greșeala, am dat bomba în bani. Ce-te și tu, frate, la Mo. Compară Otisul la mine hiturile cu Mo ăla, dă-l în morții lui de brawler. Tu-i morți îngâși de cablu. Hai pe apă. Bun. Hai, vino acum. Alo? Bun stanul ăla. Mi-a făcut friend, da, mă. Da, mă. Hai de capul meu. Mă, ce speed are ăsta, am mâncat, ia-i și nimerește. Bă, deci mă ăla dă prin pereți, mă să mă. Bă, că ne dăm figii, 3 draguni sau 10. No, pioner, țeana. Păi, n-au șanse, bă, ascultă la mine, că ai ajuns în finală. Disperați, bă, Kenji, în momentul de față, disperare mare de brawleri. Ia-uzi gluma lui Cristiatorul. Gluma cu blondă. Care este diferența între o blondă și un Mercedes? Un Mercedes nu intră oricine. Da, mă, dar wow, Cristiatorul e pe stand-up, bă. Da, dintr-un bec, bă, dintr-un bec și o blondă? Becul de spin. Nu, becul se arde numai odată, blondă din mai multe ori. Sim. Wow. Când sunt cu prietenii afară, nu mai glumele zic. Same. A zis Cristiatorul că crede că câștigă tot temul. Bă, nu știu, mă, dar vezi că și tot temul i-am găsit pac. Eu, joacă bine tot temul, fără mișto. Băi, dar nu știu, mă, eu am zis, mă, că la anului, mereu tot temul e top. La ce, mă, la anul? Da, la anul, adică la astea, gen nu de joci de acasă, la astea de joci gen... Așa se numesc, la anul. Vezi că e fan acolo, stă... E vreo 3, ce vrei buton de sub. Da, și că Halo e 4 lei și ceva? E 4 lei, mă, că Halo e 5 lei 50. Unde e, mă, Halo 5 lei 50? La Brașov, fratele. Hai, pe la Brașov. Cred că și punga cu chipsuri e 12 lei. Nu, e vreo 10, cred. Sau 2. Da, pe acolo, e 10 lei, frate. A, păi... Dacă nu vine să mai mănânc chipsuri la cât discute sunt. Bun și băiatul. A scos mingea. Mi-a dat seama. Ăla e. El a avut numele chinez, era în hale, bă. Uite, Alex, fie al nebă, Alex, ai pușat toată noaptea. Cu străinezii. Care e Alex? De în top local pe 6. A, țigan. A, nu, W. Celălalt. Nu, Alex. Sau W. Nu, W. Da, W, Alex. Jucați, la care, bă? Eu și ce să vezi, crezi că mă interesează? Dar-l vedeam pe TikTok, era live. Salut, dragă. Ce, mă?
Ăștia îl cheamă? Gomi? Da, mai zis Gomi, cred. Am zis Dracă, nu? Ah, uite, văd. Da. Să-i dau spawn, să-i dau gen de respawn, așa spawn. Stai că se facă. Nu, așa. Bun. Nu-l colas. Bă, știi gluma cu urc. E încă mală. Da. Ah, nu? Bravo. 4. Bă, dar numai instantele, dă bă, nici să beau sumna. Da, mă, da. După ea, asta e. Dar pe 3v3, pe cum, pe 5v5 cum o fi? Tot la fel instante? Da, da, da. Păi la Izana ăla are aproape 6.000 pe Bea. Bă, am văzut aseară, bro. E insane. Bă, dar și Bobby ăla vrea să facă... Da, pe Frank am văzut. Da, ăla ci că face 10.000 pe Frank, că pedeapsă că nu s-a calificat la ordine. Dar chiar cum de dracu nu s-a calificat Bobby ăla? Da, nu s-a calificat. Păi nu s-a calificat, păi fii mă. La primul Monthly i-au bătut Luminosity, s-au dus Luminosity în locul lor. Da, bă, dar Luminosity chiar arată bine ca echipă. Păi da, bă, dar nu se califică două echipe. Nu, mă. Mă, din aia, din America s-a dus Elevate și cu... Da, mă. Băi, toată mapa spartă, bă, și ne bate ăștia. Da. Nu! Hai că s-a apropie, da. Da, vă văd. Nu încerc, bă, dragă, fond de YouTube nici nu la asta. Bă, bun. Bun. Ia, stai, nu știu. Ia, beam. Da, știi, sunt. Gata, m-am făcut 1250, rank 35. Rank 35 pe Dynamite. Celălalt pionier de la Totem. Păi era de așteptat Superstars. Costică, predicțiile sunt Zeta, Humble, Crazy Raccoon, Repli Totem. Salut, Infinit. A, va fi tare primul mes, scală de Zeta. Dar la cât începe mâine? Tot la fel, la 5 jumătate. Poaile. Ce tot joacă 5 legendară, frate, au deblocat-o la greu. Ia bea. Te-am bătut. Bun. Te-am bătut. Te-am bătut. Ți-am dat bombă. Am dat cam prea, te-am bătut. Hai că e cu și-a dat capul. Bun. Sincer, bă, prisinatorul, zici că mi-a dat ăștia snipe. Scuzi, o să fac cu altceva mai, Caterinca. Bă, de cum fac? Mam. LOL? Eu mă joc din 2008, deci nu știu acolo. Da, și primul cont s-a furat? Da, am pierdut vreo 6, așa, mai este vreo 3 banate? Lasă-mă, m-am plictisit de cont. De data mă joc încă. A, ca Nikita, dar eu nu știu, Nikita cum mi s-a vrea mă controlul ăla? Nu mult, că l-a rupt pe pățit. A, păi să știi că l-au blestemat Dumnezeu, cred că l-a plictit odată la acolo. Da, și că i-au furat și ele contul. Da, se mai juca și cu coduri nebună. Cu coduri, așa e. Păi Nikita s-a jucat, cred că... Codat. Da. Păi era live pe TikTok, se juca cu coduri. Eu n-am YouTube. Bă, măcar de se juca și nu afla, știi? Dar el dacă stătea și live... Star, n-ai tăpeu, bă. Nu, stai, pe mă, o să ai dubită.
Ce l-am dat la stan la ăștia? L-a dat Trisha. Ah, dar n-a murit Feng-ul. Ce Feng, mă? Feng, doamne, scuze, Edgarul. Gol! Yeee! Bă, săracul Edgar. Vreau din ce faci. Dumnezeu chiar arată bine, dar au căzut în grupă grea cu Zita și Crazy Con, așa e. Apoi eu cum a avut cea mai grea grupă. Chiar a avut grupă grea. Da, oricum mă așteptam să iasă luminosity. Ăla să vopsise unghiile terminat. Ai caos. Ăla ai pula și să mor eu de nu. Ai caos semnul la care și-a vopsit unghiile. Da, mă, frate. Da, mă, frate. Bă, dar ești pula și băi, dacă te vopsiși pe unghiile. E modul ăla. Bun. Am fai să probați. A, da, mă, ți-ai nici magaci, mâine mă duc și mi-aș eu telefon. Ce telefonul tăi? 16. 16-le? Mamă, ești în bani. De sunt în bani. Nu, că... Bă, nu știu că în bani, stai că în bani, da? E bine. Bun, bun. Eu am avut... Deci, mi-am luat un Xiaomi de vreo 13 milioane, de mi l-am luat din banii mei. Jumate din bani i-am făcut de la Colin și jumate din boost. Bravo, bă! Și acum e cu banii jos 16-le, a? Da. Am învățat bine la școală. Ce clasă ești tu, Dromi? A 10-a. Da, mai e până între a 12-a. Am timp să mă joc Brawl Stars. Ai, la greu. Ce clasă ești că ești, mă? A 10-a. Tu ești a 11-a? Da, mă, dar tu ești la profesional să mă pierd. Băi, ultimul an. Păi da, tu faci 11. Păi și după aia tu mai faci practic. Dar tu ce, până la urmă tu ce te faci, mă, de la de avione, te ziceai tu sau mecanic de avione sau? Mamă, ce bă, mie nu merge netul. E bine. Da, și revin. Bun. Cuping. Nu e prea terminat cu bune. Hai că-s la un feed. Mă, că e bine că-s la un feed ăla și dacă spargi și tu mapa, fi perfect. Dacă mi-ar merge să merg, la filmat. Hai ca. Hai, că intru eu peste ăla. Se putea? Hai că vine boscheta cu ăsta pe tine. Care din ei? Toți în mobilul. În pap cel m-a atacat Jackie și Mortis, și fui. Stai că ia obicosul la mine. Bă, scoate-ți mingea de da. Ai fugit, mă, ai fugit. Aici dai una, mă. Mamă, bău. Da, acela. A rămas ăla. Hai până la 1500, mă, că merge chiar bine. Ai auzit, mă, dă? Da. Băgăm pe la 1500? Da, da. Madalin e live pe YouTube, bă, băieți. Duceți-vă acolo. Băi, da. Eu pe YouTube bag pe TikTok. Și așa bucurăm toate platformele. Corect. Trebuia eu să fiu pe Twitch. Da. Tu. A murit ăla? Ah, fie. Am pai. Bibi rup de viață, ăștia, să rupți toți, bă. Bun. Uite-le, bă, ești bun rău de tot, vere. Am nici căutat.
i-a dat nouă gol, mă. Da. Direct la Barcelona. Din vară la toamnă. Hai că am stage-ul. Hai că mă duc să-mi fac ultimata. Hai că mi-am. A contat e. Bă, Vlăduț, am pornit live 2 ore jumate, bă, lasă-mă bani. Iară ți-ai stat la Chris live dimineața? Nu, mi-a zis mai cool că... Băi, zice ăștia au ceva cu tine, mă. Da, bă, sincer, n-am voie să mă jocăm de că ăștia mă știu, nu? Da. Ce să zic, ora, ce știu? Bine, bă, uite că acum luăm... Mi-am atins iar, bă, și aseară și azi. La 7 am intrat în cap, lasă-mă. Îmi scrie Ciprian ce obsedat ești. Mă, da, cred că după iei tu Clancy, să-l faci pe la 1500. Bravo. Da, am putea. Băi, dar nu vezi ce bine merg. Păi vezi că când o să-ți dea mochi și cu 5 o să fie bătaie, că n-ai damage să-i băți. Bă, da, și ripul ăsta. Dar pe mapa asta nu mi se pare bun, Rico, sincer. Da, că nu sunt prea mulți pe rând. Băi, dar mapa asta verit și au făcut, au remodelat-o. Da. Dar de ce? Au făcut-o de căcat. Bă, da, Agate, știi mă că mâine se joacă la Bounty, se joacă și Snake Prairie aia, mapa aia cu full bush. Meu? Da, mă, vere. Iubelă-te. Da, mă. Ce terminat, bă. Păi tu stai seama, se plimbă aia pe-n bușă. Eu să se joace din bază în bază, cred că nu? Mamă, dar vreau să văd, deci, nu știu, mă aștept așa la o echipă să-i văd că se plimbă așa tot meciul pe-n bușă. Bă. Bă. Nu e bine. Mamă, să vezi cine putea. Mamă, Rico cu hai. Bă, dă-l morție lui! Bă, e bine. Da, bravo. Bă, azi. Da, eu nu, eu click. Da. Tu era ieșit, mă, dar nu mai... Bă, lasă. Beta bina? Da, că ăla face. Ăla e prea fast. Bă, buni. I like you. Nu, bă, eu nu mai trebuie. Mă, dă de la ce e degetare? Ce spui? Degetarele, ce Nu, fac bă, clocker, poți să... De unde sunt? Da. Bă, nu știu, le-am luat de pe afară cu ceva timp. Mamă, ai de la Razer sau? Nu. Mamă, alea cele mai bune. De la mobile, nu știu cum se numește. Mobile. Bine a zis mobile phone. Bă, e bine. Vezi că, bă, dă la dișul. Bă, scoate. Da-te morții tăi. Vai de cap. Joacă, dar numai călavere, vezi că nu e rău. Hai că e bine așa că am scos mingea cu. Stai că m-am ferit la... A primit cu toate hiturile. Ce zici? Nu l-ai fetat cu toate hiturile. Băi, dar nu. Stai că-l bag ăla. E mort ăla la... Calma, da să vezi fază, am dat prevențiile și nici nu m-am... Ia uite-l mă la dă după mine, mă, că aici cu el. 1000 de puncte doar din credinții și am ghicit 10 pe 12. Mi-am dat stanul ăla. Mă, dar l-ai de cap, mai dă capului să mă gândesc. Hai cum fac acum, hai că-s la un hit de stage. Eu tot fug de stage. Gata băieții, e over. Hai, bine tată. Bun. Mă vorbă ce. Cu vulture. Deci faza faină am dat și predicții și nici momentul la final și făcut 1000 de puncte în predicții. Bă, da, bă, dacă ai fi dat predicții la fel cum am dat eu. Bă, Vere, what the fuck? E bine rău. Na. Bă, Vere, tu n-ai văzut că te-ai dus ca botul și ți-a luat la minte? Da, nu? Știi ce? Eu ce făceam? Biram pe linii, bă. Și mă bazam pe tine, bă, că ai apă direct 3. Da, da. Da. Vă fi tot, n-ai ce faci. Te bagi pe mine? Nici nu merge, ne. Da-te morții tăi, Kenji. Da-l morții lui, frate. Trebuie să-i dea în năr pe hiturile alea. Prea și le încarcă rapid. Hai că am scos mingea, că era jale. Mamă, scoate mingea.
Da-la morții lui, greu meci. Bă, dar ce prost e ăla să mor eu. Nu-i mă greu meci, că acum nu time check, e rupe. Și-ar fi fost. Bate la găci. Nu mai du-te, a fost sclavul. Doamne. Nu pot să-l nimeri, vorule, nu pot să-l nimeri. Futu-ți morții, mă, tingăs, tu sper să mor și tu și... Da, mă, că dau eu gol. Bun, mă. N-am băiut pe nicio părere, dă-te rău. Ce rasa, măti, tu, măti, și familionul, măti. Bă, mă, de câte titluri ai? Bă, Vlad, n-am niciunul pe brawler. Uite, mă, am mai primit un stat drop gratis, bro. Au dat drumul ăștia la stat drop-uri. Deci fii atent, eu am... Cu tocul ălea de la PES am 40 titluri. Să mă găsesc pe dofani, am dat pe dictile și am ghicit, deci în 12 l-am pus la mișto și acum cele de mâine le-am pus la ghici respect. Respect, vultori, e bine, bro. Nici mai trebuie să mai votezi MVP-urile tu. Da, pe eu cum? Din 500 de puncte, 400 lei de pe MVP-uri și poți să mai iei în Păi corect, da. Voturi de-alea, adică te zici, știi? Emote-uri de-alea. Exact. Adică poți să nu votezi, că tot. Bă, am luat. Nu? Da. Ești pe Elterico. Stau eu pe dreapta. Din viață. Hai că am. Bă, hai că e low ăla. Bă, tu ce-ai cât de-ai tanga? Hai, bă, hai. Hai, vorule, că Rico ăsta e prea incorect. Cum trebuie să mă apropii să-i dau damage, bă, mâncați, ești parul tău? Mamă, să mor. Acum ne norocește. Bă, Vlad tot crezi era acum, bă, Ba nu, mă, Zeta. Să vezi mâine Zeta ce mănâncă din toți. Din SK mai ales. Și după aia... Pe bune. Bă, să spargi mapa, mă, dacă... Ia taci, mă, pic, să-i spar mopalul ăla cu Rico. Bun. Uite-te-le, full auto-aim la 3v3. Că l-am stat în cap. Stai că la șobolanul ăla ce face? Bă, l-ai pierdut pe mapă, spune. Tu știi ce nu cu video-uri, cu video-uri, cu video-uri. Hai că mai am 2 hit și fac și eu aia. Da, bă, bat rău de tot, să-mi bat piciorul, stai că ce le-ai cu manetă și bă, bat de rău de tot, bă. Rău de tot, bă. Zici că-l dau pas. Bagă-te, da? Puteai să-i o pui pe bot când e... Da, acum. Știi, mă, dacă gen când are imunitatea poți să-i o pui pe bot? Da, și când da, corect. Adu toate mingea, adu-o la mine. Bă, tu taci, bă, te întâmplă, te piși pe ei. Te piși pe ei. Bă, mamită. Bă. Știu că s-a vogat voturile. 9 cu 2. Și mai mult i-am bătut, rău de tot. Mă, da, pe bune zic că cred că pe... Deci eu am 2 conturi, cred că pe un cont aș vota, este ca că mă aștept să fac, că aia o nebunie să-i bată cu Zeta. Nu știu ce să zic. Bă, Cristi, cam așa, cred că e. 290 trofee. Lasă-mă pe mine pe dreapta, mă, de nu mai știu, mă, de pe același nița. Bă, dar nu mă lăsăm pe mine pe tu, mersi. Băi, aia e. Perfect. Deci e perfect. Dă-mi bani. Lasă-mă de lume. Bravo. Bă, dar skin-ul ăla pus tu mi se pare oribil, nu? Da. Ăla din Halloween. Tocare.
Da, deci mai chiar de unul, l-am pe ăla, de străciun. Mamă, bă, eu trebuie să-mi bag cu pentru secundar 10 litri să milion. Mă așteptam să-mi dă din mega box-urile, din box-urile alea niște gemuri, dar nu mi-a dat nimic. Nu am vrut să nu te-a gemuri, dar mi-a tânzit. Au, că trebuie să-mi bag 10 lei. Bă, Madalin, ai un frate, o? Nu. Da, am un frățior mai mic. Îmi zice un băiat pe nume Drag. Da, bro, da. Care se joacă Stumble Guys. Nu dau bă contul bani, zice mai mic. Dar mai ai cod pe Stumble Guys? Da, da, da. Da, păi da, bă, da, se mai ocupă ea de jocul ăsta. Ce spui? Se mai ocupă ea de joc sau? Bă, da, tu mai bag update-ul. Păi și ce? N-ar trebui. Păi eu fac bine. Păi mă pușam, păi bă. Păi nu, de aia, de ce? Bine, sănătos. Vezi că stai. Stați pe ăsta, chinge la el, nu este apropii de el. Bă, da. Uite, bă! Mamă! Și este 3 aproape. A, băi, dacă dădeam chinge tu, da. E bun tare Kenji-ul, mă, dar... Ăsta Kenji-ul... Clench, da. Băi, dar și Kenji nu e cu și nimic. Stai. Hai, că e Gigi. Mamă, coici. Dispera, bă, copiile, lasă-le, mă, în pace odată. A, mă, e disperare mare. Uite și tu ce braure metau ăștia, tu el rasa în gură să le... De orfani. Hai, cu... mai ok acum, cam. A, da, e ăla cu... Da, mă. Mă, frații mei, dar știi să jucați și altceva, mă, tu vă rasa în gură să vă... Uite-te și tu, bă, băiatul, dacă știu și să joci altceva. Load de Kenji, Sir și Moș și să joci altceva. Orfan jegui. De ce să-l țin, mă, de picioare, de mâini? Da. Am, mă, ce să fac, câte predictori să dau pe hit aici. Morții familiilor tale. Kenji, mă. N-am mă cu cine, n-ai cu cine, dă-te morții, mă, sper să muriți toți 3. Te orfani muiști. Ei, voi jucați meta, tu vă rasa mamii voastră în gât să vă fu de sclavi. Auzi tu, 28 de miliarde, ce rău mai pușează, vrea să facă pe Kenji 5 miliarde, tu-i măsa în gură. Cine-i mă parazitul ăsta, mă, sinera? Vreau de tot căcatul. Da, aștept să primească, da. Nu știu, bă, Dari, să văd. Bă, mă, dar dacă folosești hyper-ul ăsta, gen hyper-urile noi la words-uri acumate, gen X-match-ul, că zis, gen page ăla, când avea hyper-ul pe Daryl, gen nu-l folosea și zis să stați pe live că dacă își dă hyper-ul, gen pierde match automat. Păi da, îl descalifică. Bă, dar e de căcat, frate, gen. Mai bine nu mai băgau hyper-ul. Da, știu. Știi că mai mult te încurcă. Ce pe frate, nu arasa, gagina mea s-a invitat venea. De căcat rău ce-au fost acolo. Doamne, ce copilul, mă. Bă, și ăla de gol, mă? Deci, frate, nu mă lasă că Gima să-i că veneam. Deci ce, bă, George? Nu iau cu doamne să mă bag. Vezi că-i sec. Cum să nu te lasi? A, da, ăla... Hai că-s la un kit. Da, m-a tăiat. Clasic Kenji. Bă, dar chiar e disperare mare pe bravul de Kenji, bă, nu mai vezi altceva în afară de Kenji. Ce lași brawler, mă, copii? Dar nu doar pe brawler, stai tu liniștit. Hai cu mingea, că bătu toți. Toți am zis, mă, mor. Nu, dragă. Gata, un frate. I like you. Nu! Da, GG. Am mâna vechi. Bine. Da, da, gol. Mamă, dar ce bine odată. Bă, infect brawler, bă, bă, infect jegosul jegoșilor mamilor lui. De jegos. Băi, dar odată bine, mă, și tot ăla să mă duc. Bă, și se plimbă și pe toată harta, bă, frățior, mă, dacă am văzut aici. Așa movement, așa viteză. Băi, da, își mai ia și viața unde ai nasol. Păi da, și gadgetul ăla, fără. Ia că scot eu mingea. Bă, agaci, dă-le, mă, ultimată să mă vezi. Dar mai e căcatul ăla de grico.
L-am bătut. Bă, da, am o viteză. Mamă, dar are la, hai. Cei mai mari sclavi, este cel mai mare sclav pe care le iau pe cetată, mori. Dreapta. N-am putut să o scot futui morții măsii în gât! Tu-ți morții mătii, rafiul mătii și familionul mătii în gât. De sclavi cu Kenji-ul mamii voastre, de numai Kenji. Tu vă rasa în gură de sclavi. Păi după ce facem 1500, cred că iau și eu Kenji să-l fac și pe el 1500. Bă, tate, că să-și iau un nerf. O să rupă, băi. Ia uite de tu, frate, nu-i mergi fără Kenji, de să terminați, băi, terminat. Bă, dar și Sergiu, mă, bă, deci să mă... Sergi, Kenji, da, bă, prostie, n-am văzut așa ceva. Ia uite-l, mă, ce-l vine. Uite și tu când vine în rush. Putu-ți morții mătii să-ți fut și ție. Păi, dacă nu v-ați dat seama, același com de meci trecut. Și de acum 3 meci. Bă, e bine. Mă, și morții tăi! Și în familie, mă, dă live pe YouTube, băi. Nu e pe YouTube, da, pe YouTube. Moar și o rasă, mă. Bine. Pui dislike în morții tăi de sclav. Deci fii atent aici. Vampăra, băi, vampăra. Același com, aproape același com, numai că știau moie. Copiază unul după altul, bă, aia a fost problema cea mai mare. Același com, că știau moie, Rico cu așa de ăștia erau Kenji. Și același com, cu joc aproape tot. Bă, nu știu. Mă mir că vedem ceva diferit, wow. Ăștia au greșit game-ul, dum. Bă, băi. Uite-l pe ăla, col. Mă, cine să știa, bă, ăștia n-au mâini. 19%. Păi jocii l-am călcat, mai faci și live, cred că spus bateria de tot. Nu cred. E adevărat. Uite-te-le aici, ăștia n-au mâini. Bun. Ăștia de ce sunt așa slab? Mă bucur că nu mai joc așa de mult jocul ăsta. Bounty acum e lejer, bro, să faci tare maxim, dar înainte să faci focul rank 35, nu mai meta trebuia să joci. N-aveai nicio șansă să joci altceva alți brawleri. Da, stai, nu, când a fost win streak-ul tot ușor era. Înainte era mai... Păcat că n-am profitat și eu de win streak cu brawleri micuți. Nu știu, eu știu că am făcut 1500 că nu era nici win streak, nu era nimic. Nu, eu știu că am făcut amândoi. Care? Bă, ce prost ăla, ce gol ce l-a dăut din tunul, că grădinii pe mine. A crezut că ajunge la noi să te teleportează. Avea Madalin o vorbă, ce prostar, uite ce prostar. Dă-i mult, am uitat. Nu mă, că am vrut să-l bag pe ăla să dau gol. Același. Este 4, a, păi suntem deja pe recuperare. Da, mai ne trebuie 20 de trofei și recuperăm. Aoleu, să mă copiii mei și Sergi și Kenji. Bă, dar nu-i degeaba. Băi, aia, zic e bine că e Leonul. Bă, da. Bă, dar asta să mă rog, bă, deci toți cu Kenji, bă, dacă știu altceva în afară să-și dea un hit. Oricum, Leonul în momentul de față e băguit, brother, că se poate vedea foarte ușor dacă e invizibil. Și la turetă nu merge, gen. What the fuck? Tu dacă dai invizibilitate și te duci pe lângă minge, o să te vadă inamicii foarte ușor. Da. Și la turetă se pune la fel chestia asta. Mă, dar nu e la fel și în sens tocmai lui Cindy. Asta nu știu să zic, dar la Leon e bag. Așa mi se pare. Mie așa, parcă ține chestia astea. Unde-i mă prostul ăla? Ia uite cum se vede Leon, brother, vezi? Ce prostan, mă, ce slăban.
Lasă-i, mă. Să fie în bafta lor. Ia, care opera, mă, nu? Nu, după 2000 pe Dynamite, că n-am net. L-aș putea duce, dar n-aș avea net. Oba. Cum, adică îl faci în 3 ore. Da. Uite-te un pic lent, uite-te lent. Lasă-mă. Bă, mă, dă vin un pic să te ajut. Bate-l pe ăsta. Bravo. Stai că vine. Bate-l pe ăla, mă, pe tine, nu, nu. Uite-l, uite-l. Mă, frații, uite. Aoleu. Și am dat altul. De altă fac. Mă, ba. Stai că-l bați. Dă-i un hit. Bun. Dar poți să nu-ți dai scor când vor pe chestii. Bă, da. Deci viața aia pe King e cea mai bună, mă, avea 2000 viață și s-a făcut 6000. Nu mai bun, nu? Mamă, ce aproape era. E cel mai mare sclav, mă, e cel mai sclav. Mă, că moare. Hai că moare. Bun. Hai, la baie. E cel mai sclav. Puneți una pe Nu știu, bă, noi încercăm. Chiar nu știu, adică să vedem asta. Voi până la cât stați, băieți? Până la 8. Până la cât? Până când ne oprim, nu știu. N-am treabă. Că dacă mai băgăm și mâine și poi mâine nu e grabă. Oricum mâine durează mai puțin meciurile la finale, sigur. Dacă să fie best of 5, o să tragă de timp ăștia la fel. Eu sper să fie Toma pe bună de brand, să mă joc. Păi la post, te uiți. Nu mai. Da, oricum, dacă nu e mapă bună, mai sunt și alte game-uri de stai. Păi da. Băi, dar hot zone, vezi că hot zone e cel mai nasol să te joci acum, că fac numai cu spawn aia cu Mo și cu Kenshi. Da, bro, așa ești pe hoză, nu deci mai... m-am jucat, nu mă știu, cred că ieri m-am jucat Dueling Battles aia. Băi, n-aveai cum să câștigi. Băi, deci te băteau aia cu random. Mi-a dat tot avăutai, mă, nu? Da, a dat-o el. Mi-a pus-o lui Bibi pe gură. Băi, am văzut și eu. Păi n-am dat cu auto, m-am dat cu hit, ce crezi? Da, degeaba. Băgată în față. Păi da. Bă, dar și tu dai stanul după Bibi în loc de după să-și. Da. Bă, turcu, ar trebui să ai vreo 40 de 1100 de acolo mai. Ce vrei, mă, Teodore? Trebuie să ai 4000 de dolari, 40 de 1100. Bă, n-am hit. Gata, o să recuperăm. Mă, dar cât duci, Otis? 1500? Păi da. Bine, n-am cum să zic, un target, că și așa îmi scade pe toți. Bă, Gaci, vrei să dai schimb cu Voche și cu Stelică și cu mine? Hai, mă, te rog. Nu mă joc mă la fel. Mă, să ne atinăm pentru tine. Nu, că voi suferi pe tot ce mai enervat. Bă, handicapatul, e primul de antrenament. Nu, că voi fiți de antrenament. Mă, vii tu cu Recea, e sport și eu, Stelică și cu Voche. Fu versus Recea. Da, o să da. Zi să mă, tu dăm? Da, o să da. Bun. Adică dacă vrea Coco, bă, deci... Cu Recea Gaming. Deci poate să ia ca pe o oportunitate foarte bună să se antreneze. Adică să vă antrenați. Băi, du-te-mi. Nu, mi s-a ascultat.
Tot. Am dat peste bomba. Para el. Du-te. Ia, aproape l-am făcut. Bă, dar deja fac chestul ăsta, bă. Cum mai stăm pe ăla? 380, 109, 23. Da, am șanse, bă, dragă, să fiu content creator. Lasă-mă în pace. Cât să fac, brotherilor? Să fac 110.000, 110 sau să las 110.000 fix? Nu, cât o fi. 111 era mișto, 111.000, 111, da. E mult până acolo. 1. Vezi că ai meci. Au băiți. Au băiți în cum să mă gândesc. Bă, de fapt e bine. Bă, ăsta-i rup de viață, nu pe mine vine. Mă, dă dacă este de în schimb, noi au făcut Recea, te uiți pe live la schimb? Păi când dați? Păi nu știu, dacă e, oricum eu cu Stelică și cu Voche putem să dăm oricând și nu mai agace să-mi zică când vrea să dăm. Da, pot să dau speedy. Aia zic. Ba, s-a terminat o viață. Da. Da, nici nu. Băi, nici nu e. Eu mă joc, vreau să te joacă aici. Fiecare la puși de trofeu. Păi dacă e de Bă, jegoși brawler, bă, jegoși brawler. Bă, du-te tu pe Dani mai cât. Da, nu mai revine la Nu, du-te mă, dă pe moie, lasă-mi pe mine. Degeaba, bă, na, dă-te morții, mă, te-i futu-ți rasa, mă, de șobolan muist. Bă, și dă tu tehnic. Bă, da, dă-te morții, mă, te băgam aici până la familia voastră de sclavi, că n-am văzut altceva, frate, n-am văzut altceva, eu nu văd altceva, Elioti, dă-te morții, mă, n-ai pușat mă ăsta. Ia, te vor să eu la mai mult, dă-te morții, mă, Charlie, mă, ălă morțile, că n-ai cum, frate, e imposibil așa. Să nu poți tu vedea alte compuri și decât același lucru, n-am văzut, deci n-am văzut, bă, n-am văzut și în update-ul ăsta, nici în update-ul ăsta, frate, nu mai vezi altceva. Când credeam că, bă, o să fie diversificat, compurile, o să fie altceva. Cel mai diversificat. Da, lasă-mă, decât să fie pentru 3 lei. Da, nici atunci nu era bine, da, și acum cu atâta Kenji nu are niciun caz. Nu vezi că mai câștigăm cu 3 lei dacă nu jucai și tu cu random, e ca jale. Nu, de mă, te-am bătut. Bă, n-am știut, poate să mă bag cu mingea în portă. Da, nu știu, țap-țap, că te înveți. Nu țap-țap, dai un ad, da, 10k? Da. Să moc, tu-mi dai ad. Da, am șutat omul. Vrei să mă duc eu pe Kenji, mă dă? Hai că mă duc eu. Da, e ok, cu pot. Oh, e perfect. Oh, perfect. Bă, gaci, ține-ne numai. Da, să mă bă, te-am bătut pe zi, mă, ții. Da, nu, bine, tu e sigur ar pierde în prima, zic că aici pierde. Nu, cred că aici pierde. Da. Nu? Încă nu mă țin bine. Da, ăia de la Digi, sper să dea cod. Mamă, ce liniște o să fie de joi, frate. O liniște fantastică, că mă joc așa la Catrinică dacă e la trofee, nici nu mai... Nu, de joi dau mai tare. Stresez. Bă, eu sincer, cred că tu ar merita mai bine să puși Brawler 2000 așa la mișto. Da, păi aia zic și eu. Adică Kenji, Moe, Sergiu, Rico, Brawler, ești mai mic. Ziceam de dacă fac obiectiv, îmi dai cont? De unde să dau bani, Andrei? 304, mai trebuie încă 10 trofee să recuperăm, incredibil. Cred că cel mai bine este să faci un 1400 pe Brawler. Ei, și 1500, e bine. Da, și 1500 într-adevăr, dar... E nasol când pierzi.
Hai că mi-am făcut așa. Hai ce-mi place mă versus frame-ul. A luat. Bine acolo? Bă, ce găsi mă așa ca handicaptat? Îmi place că se întâlnesc. Bă, du-și cu toate mingea dacă poți, dă-mă sus. Joacă bine cu geam. Îmi zice călugăr. Bă, Darius, ție îți dau, bă. Ia și tu, moderator, bă, că trebuie să văd fiecare. Mie de ce nu-mi dai? Ce? Tu nu scrii pe live-uri, mă, lasă-mă faci. Păi dacă o să scriu pe live-uri dacă ne jucăm, ești prost? Ce-ți dau? Și de-aia dau mult. Nu, ți-o stau și eu mult de acolo, să mai dau bani la proști. Nu, că te dai bani, că te enervezi fără să te nimerim să te dai bani. Da, la aia, de zic, dacă agaci, îmi dai azi. Uite-te la el, ce slab e. Bom. Mamă. Dă-i pe perete cu gadget. Ah, lasă. Hai că s-a dat gadget-ul. Eu stat unde apăr, mă. Dă-mi buș. Cine moare de fraier. Hai, se vede. Bă, ce faci? Bă, mă ia și de gură. Bravo. Hai, de cap, hai. Dacă îi dai parte pe drum. Adevărat, greșeala mea, hai. Cred că le-am prins bomba la amândoi. Nu, mă, nu. Bun. Bun, bun, bun. Du-te, mă, de bagă-te. Bine că nu și-a făcut niciodată. Da, vezi că a ridicat ultima dată. Bravo, deci sunt pic. Ce zici, bă, Robi? Ce, mă, Robi, prieten? Da. Salut, Robi. În care a murit ăla. Bun. Lasă minge acolo până vine. E mai multe zile, Mario, ce crezi? Vezi, încearcă sigur cu acolo. Hai, vezi, da. A terminat, nu știu. Aia, adică aia. Lasă-mi bază. Ce faci, mă, Robi? Ce faci, mă? Lasă, mă, că e bine. Mersi, mă, Vlad. Minte, bă, călugăre, n-are bani. Bă, ai schimb. Pe tine te consider 10 din 10, pe mine 10. Bravo, bă, ce Uite, mă, dar ce fel vine. Da, uite și tu. Ah, dar asta e, mă, ca o compost, da, mecher. Da, acolo pe ăla, ceacă. Da, ca un pe ăla, bengos. Da, stau, familia negruța mea. Ah, ok, da, bomba. Mă, faza aia ca și tu, deci dacă le spargi poarta, bă, deci ai câștigat meciul lejer. Stai că nu pot să le înjur, că Bă, hai că am ăla. Da, știi că am pierdut. Da, da. Hai, găsi, bravo. L-ai acolo, bă. Da, mă, știu. Ce mă aștept, nebun. Bun. Nu mă torpil. Ăla a fost de intimidare. Așa, la plec, tranquil. Bă, hai că l-am văzut pe ăla. Bă, sparge, sparge, sparge. Bine-s. Bă, lasă-mă. Tu n-ai cum, da. Bă, dacă îți faci planul și dai și sparge aici, perfect. Reclamă? Ok. Doamne, e disperat e Rico ăsta, bă. Bă, disperați și Rico ăștia, bă, băiatele, bă. Disperați de calea afară, bă. Nu vezi același comp ăla ce ne chinuim mereu cu ei.
Nu mă frate, la început mă, ți-am zis mă, Kenji-ul dacă vine rush în mine mă bate, că știi că eu dau doar câte un... Da, eu dau doar câte un hit, n-am cum să-l bat. Dar după aia, după cine e long goal, după aia sunt la un hit de ultimată și după aia e GG. Aoleu, și băieții ăștia nebuni. Da, am văzut, bă, Robi, lasă-mă în pace cum am văzut. Păi mă duc pe Rico, dar mai complicat să mă duc pe Rico. Ale, cât o să mă chinui eu să fac upgrade-ul cu ăștia. Aoleu. După mine că trag 3 uite. O, mai zici. Bagă-te tu pe perete repede, jegule. Uite-te și tu, uite-te și tu. Da, dă-l mă morțile, că nu... Bro, e și vorba de brawler care... Unii sunt grei, unii sunt ușor de jucat. Bun, mă, hai că l-am bătut pe mortul ăla. Nu, bă, da, cumpără-l pe Mo cu Otis. Ce mai face fanii ăsta? Mai ești cu ea? Nu. Cum se vede, uite. Da, da, mă. LOL? Că a venit cuțul pe tine. Mi-am dat asta, da. Pot și pune băiatul ăla. Ai, Mă așteptam la altceva. Bă, Gacea, mă crede în tine. Ai fugit de te-ai spart. Bă, te-ai spart cu fugă. Bă, uite-l și pe ăla cu Rico. Joacă băieții mei, să speriești. Hai că pasa, termină meciul. Doar. Nu, că vă scoate muia. Bă, ești în primă? Tu? Bun. Kevin De Bruyne pe pas. Pe bune. Da, mă întrebam, nu știu cum va deveni. Ce rău, asta puțin, eu își dau un restart să schimb ăsta. Bine. Acum o știu, nu fiși. Dacă nu era pasa aia acolo, ne duceam de mult. Bă, Ciprian nu știu ce așa mare de sigur, pe YouTube de 5 secunde. TikTok pe întregul. Bă, dar n-am bine jump-ul, bă, nu vei distorb. Nu mă dau apă, eu nu. Da, știu că e Cristinatorul, dar zici la mișto. E mai paroză. Uite-l pe Ardi, miracol. Chiar ia să beau și o suc până vine mă. Ce suc bei, mă? Da, ai fondul principal. Am pol. De vreo 2 litri jumătate. De unde l-ai luat? De la magazin, frate. Mă gândeam că din mașină. Mai gerban. Da, băi, fondul principal. Am mai avut, am luat masă. Ce mai? Ia mă băi. Aici. Bun. Andy, nu pregătești ca mai mult decât mine de fără. Fără nici mică. Ba, bă, mă duc să beau apă. Ok. Te uite tu. Yeee, 1400. Madalin, știi vreun influencer din Moldova? Pe? Știi vreun influencer din Moldova? Nu cred. Ilie Vlog ce era? A, Vasco poate mai e. Da? Nu, mă tot întreabă un băiat de 15 ori în spamea după ce. Nu, joc de tablă, joc de telefon. Bă, Marcu, bă, ești prea prost, mă, Cristinatorul, tace-o.
L-am cumpărat, bă, Ciprian, am multe skin-uri pe tine. Bă, cât ai? Tu ai 2 meciuri și ăsta are un meci până la 1500? După aia ce faci, mă, de iei tu Clancy și eu Kenji? Am putea. Bine. Nu știu, bă. Da, bă, Agaci, tu cât ai Kenji? Eu am power 1 pe Kenji. Eu am 0 perfect. Dar tu, mă, de cât ai pe Kenji? 1300 parcă. A, păi... Ușați-vă, tată, Kenji-ul ăla 1500. Păi, mă, Agaci, cred că mai bine joc Dynamite. Joacă, mă, de Clancy și fii tu altceva, un notice. I-ai auzit? Bă, dar am șutat, bă. Ai șutat, mă. Contul ăsta, pe la 1200. Dar ăsta e contul tău, mă, sau al cui? Da, contul meu e de 2900, dar bravo, bătrân. Am, scuză-mă. Mă scuz, fratele meu. Primul e. Bun acolo. Da, bun. Da, la asta nu. Da? Nu l-ai dat în post. Bă. Da? Ce tu plăci ăla cu GT? Ești mult fără aia, că da, hai să canal. Bă, ce face, mă, băiatul ăla, are emoții? Bă, scoate mingea, bagați. N-am hit. Am înțeles. Bravo, bani. Am, mă, că s-l-am un hit, ce e de acolo? Bun. Mi-a fugit la kilometri acolo. Dă-mi de acolo, că știu pe partea aceea. A, mă, vorule, bă, nu se poate așa, nu s-a dat până el. Am dat skin-ul pe max, am zis. Hai că trebuie să schimb găurile. Da, mă, că am intrat peste ăștia. Te miști gratis din partea mea. Te miști gratis. Vreau să nu luăm un gol, că avem 1-0 și prietenii ăla. Hai, că mă duc eu pe ăștia moaie. Ce să mă duc? Hai, gândim-te la colț, mă duc. Dă-i un hype acolo. Perfect, mâncat. Mamă, perfect, mâncați, jucați. Vine la gol, Zăr, cum s-a treat? Nu, mă, că da, fii atent că dăm gol. Îi dăm pasti, că scrapă de gol de tot. Băi, deci în 7 secunde am ajuns din bază de la noi până... Da, are viteză mare. Miguel. Nu, tu cred că primești pe Kenji. Rău de tot, mă. Da, doamne, ăștia dă-l morțului să primească. Îl fac în seara asta 1500. Deci cred că mai facem în seara asta, cred că vreo 40 de lei, cam așa. Mai facem 2500. Cine vrea la burăcetă spamată acelea de bă? Nu, e gen No Not November, e o lună, gen în noiembrie, care nu trebuie să faci. Ah. Nu, frate, nu pot, că am gagic. Se pune sau nu se pune? Bă, se cam pune, gen, nu trebuie să faci nimic. Trebuie să stai să... Trebuie să stai să... și te uiți la lună noapte. Da, mă, dă și tu mingea, bă, Dromi, ce tu faci tu? Du-te în... Mamă, ce buni sunt băieții ăștia. Capa, frate. Dar n-am mai pus în ăla. A, să nu. Lasă mai bine băiescul ăla, că nu mă supără. Suntem pe parte 3 ore. Am bătut? Hai, mă, frate, să-mi fac eu upgrade-ul ăla și după aia nu mă mai bate decât... Bă, ești handicapat mă ăsta. Nu și eu să expert, bă, 200 ce mai... Da, e bun tare să mor eu, dar e tot la fel de ce mă mișc. Bine. Da, zic tu ce fac eu ăla. Dar nu de ce. La piză, nu se gâde. De prostii, nu taci, dată, bă. Nu mi s-a dat ulta, l-am bătut ăsta. Bă, te-am și ăla, cum se-l iau. Ai încercat?
Mai mult apa ăla, mai mult apa. Bun. Fii atent ce-i fac ăsta. Pau, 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 pau. Și... Mamă. Mort. Mort. Și... Mort. Și... Mort, am dat tripă. Și golul? N-am apucat, și te-ți. N-a fost să fiu. Da, a fost să fiu. N-a ținut terenul cu tine. Bun. Bă, agaci, ia Toti acum. Agaci, ia-o. Nu mă juc eu time, în continuare ce are, mă? Nu mă, lasă-mă pe mine, că eu nu mă joc 5 acum. Sara, dă tine aici pretenți. Păi nu? Mă, dă ia cu Clancy. Ce-a pușat și Denis ăsta. Să Kenji? Da, da, da. Păi, Clancy sau Kenji, ce vrei să iei? Iau Kenji, ok. Dar ce să iau cu scot, damage? Da, așa. Mă, dă sau plus 1, cred că. N-ar fi bun. Cred că așa e mai bine. N-am schimb, gata. Ți l-ai luat? Dar păi skin-ul ăsta e genial. E prea frumos. Nu cred că mai poți să mai bagi este niciun skin mai frumos decât ăsta. Mă joc cu ei, bă, tu fă-mă obiectivul, bă, tata. Bă, dar mi-e foc, că dă dani mai... Lent. Abia te-ai jucat. Stop. Nu, stai, bă, ce prost era cu săritul ăla. Adevărat. Ai, mamă, ce chef avea să mă joc cu Dynamite. Direct ai mea chef. Dă-mă. Încă ți-aș băgat dacă poți să te joci Dynamite. Ai. Nu mai... Până la 1500 nu opresc. Dar ai făcut, mă? Trebuie să schimbi iar? Nu. Bă, e lux, mă, veri, să te joci ceva rapid. Vezi meciul ce o să-mi dea acum, o să-mi dea... Numai Frank. E bine. Ia să-ți mai așa un pic, că iar n-au făcut ăștia obiectivele, mi-au făcut ăștia în vreo 3 ori. Îmi bagă Frank Dari la alte nebunii. Ce e să pun? Iau, voi țineți n, vă întreabă băieții. Da. Deci eu sunt foarte motivat. Ține, Romil pierde mereu. Romil pierde. Nu mai pierd. Dacă era cu Vanessa mai țineai, brother, e Agaki. Tot țineam și. Bă, Agaki, ce faci, mă? Săraca Vanessa acum umblă numai cu hândrălăi. Da, uite, hândrălăi aia nu se joacă Brawl Stars. S-a șmecherita naiba. Ui, bă. Da, ce skin-uri care. Mai urât. Falul cap. Să-mi dau falul cu senatorul, falul ăla. Cred că nu știam. Da, da, chiar eu agaci nici știam la falul. Mai vrei și mă. Reclamă, bă. Mă scugi. Falul cap. Mersi. Bă, lasă-mi aminte și eu să-mi duc acum pentru că nouă baterie. Pune și tu telefonul la căca că nu ai baterie. Nu atât bravo, dar bine. Ia uite pe băieții ăștia amuzanți. Bă, la susțări nu o să-ți fac cadou educativ, nu te duc. Lasă-l, bă, să sperie. Bă, ești nebun. Trebuie să apăs cu mai multe degete, bă, dar ar fi bine să pun pe 3 degete gadgetul pe ăsta. Morți, mă, să-ți cu chingi. Da, păi nu ți-l pune acum că o să te enervezi, că nu o să te...
Dar oricum, mie mi-a luat 3 zile să mă gândesc că nu. Bă, nu-i face upgrade-ul prostul ăsta. Asta, bă, tof. Aia zic, da, ia să vezi ce fac. Ia zice Bambaloi, Dromi face 3 la pe zi. Da, ăla-i stelică, ăla-i stelică, ăla-i stelică. Da, e stelică. Numai stelele ala astea. No. Bun, uite. Ăla-i stelică, mamă, stelică. Face ca trenul. Mamă, stelică, câte dreptate ai văzut. Păi dar nu mă, că m-am pregătit bine așa înainte de nănână, știi? Mi-am dat tot ce am avut pe suflet. Încă trăiesc. Toți vine. Bă, tu dai gol. Bă, da, ești bă. Da, ciudat, să dăm mă de perfect. Da. S-au dublat mă de în rasa lor. De înghezit acolo. Bă, hai de capul. Da, mai am handicapatule. Hai, că-s la un hit de hyper. Aha. Bă? Da, bun. Bă, dar cum a dat mingea? Și v-am zis că vadă ce au Kenji, să-mi dea numai Kenji. Numai Frank. Bă, ești handicapat, mă, pați. Ia mă, frate, pați. Dacă bate, bă. Bă, dă-l în rasa, mami, dă-te morții tăi, Sergi. Că pe toate le-a luat Sergi ăla. Bă, te sperta acolo. Amărea bună, vine o votă. Da, cred că pierdem, cred că. Da, păi Sergi, păi... Nu prea cred că așa, eu să-l bag cu Sergi. Dacă eu pui pe bot, aia zic. Pasă. Toma, dă-i. Hai. Gen capi să pun pin. Nu este capi. Alex tot o să mai pușeze. Da, Alex cu semne chinezești mai pușea? O mai pușea mai mult? Nu. Tăganul, se joacă și Sim. Ba da, mă, de like pe tot. Bă, deci eu ți-am zis, mă, tu trebuie să spui pe... Nu zici cine dă. Bagați, eu ți-am zis, mă, tu trebuie să spui pe ecran acolo că ai 17 ani. Ești din Brașov, aia e cum 14 Pro Max. Și scrie acolo și Madalin e live pe YouTube. Ca să nu te mai trebuie toți băieții. Dați scrie și întrebări, bine. Dacă, băi, dar nu mi-aude, mă, vocea, nu mi-aud vocea băieții. Da, mă, dar cine știe? Uite, mă. Cum mai lua, bă? Rame? Du-te. Bun și tu. Bă! Gata! Ești prost! Azi la stângă, te-ai gură. Da. Să-ți iau dreapta. Eu am zis dreapta, dar trebuie dreapta cealaltă, frate. Hai, da. Da, feritul ăla ca disperat. Bam. Bă! Nu se ți-o familia, bă. La o tură. Bun. Bine și ăsta. Bă, trebuia să mă tăleacă boxul ăla mai jos și poate dea și-l gât. Bă, la ce dilei am făcut. Dar și mie mi se pare, bă, de vreo 3 meciuri cu apă candilei. Nu știu dacă de la Nisa sau... Nu-ți dici. La rețeaua, băieți. Eu nu mă pot dici, că nu. Dar dacă-i vina de la tine? De ce? De la orașul ăla în care stai. Tu stai în gala, bă, vezi că Galați ești frumos, mă. Eu... Dromio știe pe Schibiri? Cine e Schibiri? Mamă, da, nu, ăștia să ia, isterică și cu vochii. Ăștia au făcut alte conturi.
E o actriță porno aia. Și cu Vogue? Da, Vogue și cu Stelică. Mai joacă Vogue Brawl Stars? Nu prea mai joacă. Bă, ce era și cu Vogue înainte. Bă, mă, dar zi Vogue, nu mai zi Vogue. Vogue. Așa și nu la fel, nu zi Kimi sau cum zici, zi SQ, efectiv, așa, așa zici. SQ. Allah, să bă, complici, că nu prea avă. Bă, da. Nu joacă bine, nu știi și tu, bă. Ia uite, luase mingea. Da. Da, pe scară la Rixa, de atunci ești? Capi, ăla e butonul de atac. Eu n-am primit recompense, eu n-am pus de Dacă am 1000 de puncte ceva... Păi nici nu ne-a dat la niciunul Cristiane recompensele, toate. O să le primim de curs de mâine, cred. Azi, mâine. Mi-am mintit și mie să-mi pun telefonul pe cap. Bă, băiatul, îi pune și telefonul căcat. După mine. Te călba pa. Bă, băiatule, bă, e real, mă. Bun! Salut, Fari. Nu, n-a atins părinți. Da, am văzut. Da, multe care ne-am ferit de la atins părinți. Da, țel mă, trebuia să zic, bă, măcar bonus să ne ia, mă, ca să simte și băiatul la mine. În capul ăla. La băciupan? Ce spamează disparatul ăsta? Și-a dat-o, pe loc. Eu știu să mă ferit de pe și asta la mine. Bă, dar și eu știu asta, dacă îmi duci mai mulți pereți e greu sau Da, dacă mă știi. Nu te panichezi, n-ai cum să te feriți. Hai, ce zic. Apasă-mă de... Am apucat, bă, să dau pe poartă în rasa, mă. Să lăsă de Denise. Dă-i bă gol prostule, dă-i mă hici, face poasta, bă, deci prea prost, bă, omule. Dă-i-am gol de 15 ori în locul tău. Da, mă, dar am vrut să... Am zis că și-a dat. Prost, au com mai bun decât al nostru și cu trolezi mei. Nu, mă, eram cu deget pe ultimate și... Îl aveam jos de tot și... Eram... Îl bagi pe ăla? Bă. Am 5%, voi astea așa. Vezi-mă în pregătoare cu priză. Să pun cealaltă priză. Bine, ia... AYXN, tu ești bro Vochi. Ce Vochi? Păi nu știu dacă e la AYXN. Nu, ăla e alt copil, e unul, Aian. Ăla. E vocal cu Vochi și cu... Da. Nu, pe ăla nu-l băga în seama, că ăla e copil prost, are 12 ani. Dar ești mecher, bă, Aian, mie îmi place. Da, e tare, e pula mea la băi. Da, nu e Aian. Ești mecher, dacă. Dromie din Brașov, ia auzi. Bă, ești din Galați, mă. Din Galați. Așa, îmi băgate fan încărcat, să vezi ce merge acum așa. Salut, Zenox. Tot cu live, cu încărcător, cu de toate, tot bridge mergem. Păi da, dacă ai dat 60 de milioane pe el, merge în orice condiții. O să-mi scadă bateria. E partea a doua, lasă-mă ce vreau să asta contează. Stelică e din Gherla, da? Da, din Gherla e. Gherla, unde e aia Gherla? Lângă Cluj. Ăla de Gherle, mă. Și Vochi e din Drăgănești Olt. Drăgănești Olt, auzi. Drăgănești, de unde e și X-Lader Drăgănești? Nu, Drăgășani. Drăgășani, da, așa e, dreptate. Bă, am făcut trofii rău, bă. Bravo! Bă, dar nu-ți glume, bă. Ăia chiar de acolo sunt. Da, pe mâine, de acolo. Așa e, Alexia. Am făcut și pe B multe. Ce mă, ce ai zis? Ce glume cringe aveți. Mulțumim.
Păi chiar sunt de acolo. Ne-a luat de la Dioga. Doamne, ce rush. Nu stel, bă, ești ok, nu, așa sunt, da. Că m-ai enervat tare rău să seara asta. La Franca Play. Dar nu mă îndira, băi, țara. Da, corect. Face să bătui. Hai, că l-am bătut și până. Bă, l-a dat după pe. Bă, ce frumos, ce frumos este să ne jucăm și noi cu chestii, mă, frate. Chiar că. Ce elegant e. Las că după aia le iau eu pe chestii. Așa două. Păi și eu tot din ăsta ai dat sus și în jos. Nu, bă, lasă, nu-mi pasă de aia. Ba da, Madalin e pe voi, și nu. Băieți, vrei? Am până lua. Bă, du-te. Dragă, ce? Bă, mă bă. De ce mai până de Aiu. Îl bă până. Nu, nu. Bă. 3 de minute. Ce să mai... Bă, dar păcantile, nu știu. Mamă, ce... Ai dat totul, Să-l testezi, dacă am mă, nu-l mai da. Bă, frate, te ești mare. Ce-i joacă fraierul cu Dynamite? Păi, dar dacă ți-am zis că am chef să Dynamite, să mă vede, n-am chef vreau să stau. La un liceu din Brașov, la o profesională, băieți. Într-o mie invidios, chiar nu vreau. El s-a lăsat. M-a lăsat de școală. Tot respectul răsul Vasile, mă țic. Bă, dar are ceva sexual cu mine, să mă gândesc. Ce-i place? Da, păi mă, că... Mamă, ce mult am dat, putul Dumnezeu. Eu până albat. Față. Bun. Dar nu mă pe lângă el, dai bă. Dai, dau așa numai câte una, mă. Îl pui așa. O firma să vezi cu pui. Ce-i ulta bună. Opa! Ți-i jucător cum dădeai numai chestii. Jucător cu duminică. Cu stai, mă, tine. Bun. Da, bă, nu mi s-a dat hit-ul, bro, trebuie să schimb cablul după aia, că e delay fantastic la mine. Nu, cred că e de la ce vrei. Mă, dar tu te joci cu internet? Da, cu cablu. Wow. De ce? Păi consumă bateria că o duci la iPad și se mai și frică. Bă, de joacă, l-am încărcat, cred că știi. Păi și consum bateria și ce, că stau că l-am încărcat în continuu. Da, e dromerea. Nu-ți lasă cel. Am prieten. Nici nu mă interesează. Cu siguranță am rămas fără baterie, cine știe ce la tabletă. Da, nici nu mă interesează, o am de mult. E 2021, ce e? No, e mai vechi modelul. A, păi dar nu ți-e 2024. Aveai tu modă, nu? Ce spui? Nu ți-e 2024. Bă, nu m-am gândit la investiții acum să iau 2024. Da, dacă își faci treaba, ce mai trebuie? Păi da. Se mișcă ăsta aici, cablul ăsta. Nu știu cum să-l bag. Ca să nu mai facă figuri, să se mai deconecteze. Rasa mamilui. Vino, mă, încoași, trage-te așa. De aici nu stă cum trebuie. Nu mă ajută, bă, capii la nimic, de așa m-am obișnuit, am un tic. Tic, mă. Să dau de atac în sus, bă. Da, dar și eu fac așa cu ultimata. Da, de atac în sus, într-una, cu ultimata, cu hit-ul, cu de tot. Ah, da, și eu am ticul ăla. Nu, vin, bă, Justin mâine, că mâine lași de unde tovară. Mă duc să dea de bău. A cui ziua, mă?
Martalul Robi. Smut. A făcut 23 de ani, bă, Martalul. Bă, și tu ai 17 cu el. Mereu am fost cel mai bun după. Cel mai frag, cel mai lucky. Nu, cel mai șmecher. Da, cel mai... Bă, la Ripino de la Macerina. E rău să fii cel mai mare din grup, bă. Da, zice că. Bă, vezi că l-a curit cu Aripino de la Macerina, știi? L-am cumpărat? Nu, l-a cumpărat la Win. Nu prea pare, nu prea știu, frate. Văd. Sau sunt eu prea bun. Să mă gândesc că nu. Nu mi-a prins cu aia, uite-te la aia. Nu, cumpăra Prima. Sau cum. Da, păi știi că se cumpără. Și-a luat cineva din România Pinul, a dat 400 de euro pe el. Nu mai zic cine. Poți și să cumperi? Nu, gen, îți dai contul și îl câștigă altcineva. Gen, practic, e bun. Nu zic cine. Bă, handicapatul Kerry, tu îmi zici că Kerry a dat 40 de euro, a? Bă, ăla l-a câștigat, mă. Păi ăla când a câștigat s-a jucat cu Gero și cu Scared. Chiar? Tu ăștia spre slab, bă. Da, mă, pe bune, zic că ăștia slab tare. Slab rău. Nu, mă, că la 100% a dat bani pentru pinul ăla de Macerina. Adică e nu luat. Bă, dacă poți să mă apropii de ei, frate. Uite. E că vine băiatul ăla nebun. Slab rău, nu pot acum doar în loc. Da, super. Da, mă, de la trecut. Greu să mă apropii. Mamă. Bă, rupe Sărgela, bă. Sărgela, mă, pot mamă, să vezi ce hyper ne dau ăștia. Am ce cu hyper? Ce? Da, la cum făcut și la dat. Nu, bă, nu. Bravo, mă. Mamă, stai că l-a gâșit ăla cu Sărgi. Uite, dacă și-l dă acum mai bine. Mamă, ce mă rupe. Bă, dar și eu sunt aproape de hyper. E bine. Și mai ai și două. Am sărit, că băteam cu gâtul. Ce lag. Hai, ca și eu hyper. Bine. Dar sunt slab, dar sunt mici ca o combu. Da, păi să știi că sunt slab ăștia. Dă-te morții tăi, Sărgi. Ce să-i favorului astuia? Bine, nu știu, dar l-am bătut pe la frică. Nu. E jale. E jale. I-am pus-o pe bot. Și am fugit 10 km înapoi. M-a bătut, care îmi vine mai mare. Tu de unde ești, bă, eu sunt? Sări cap. Păi ei, du-te mult, te-i de sclav. Uite-și familie. Ia uite, bă, băi, nu-l văd, mă, și ăla am deschid, bă. Da, mă, că-i băteam să mă rugăm. Hai, bă, hai, pe ăla, da. Nu, mă, stai, că trebuie să aștept să-l dau bine. Te termină, mea. Bine, bă, rege. Eu. Mamă. Nu s-a strigat. Da, da. N-a apucat să dea gol, bă, ce mie de căcău. Nu, că dacă mai era timp mă băgam. Și ca și o cacioacă. Băi, slab tare capul ăla să moră de nou. Mamă, ce slab. Mamă, ce... Ăsta a câștigat pinul de la Macerino cu Mani și cu... De ce Mani a câștigat? Nu cu Mani, cu ăla, cu Miautu și cu Spen. Nu, bro, că nu sunt cu serialele, bro, bă. 2019. Nu, sunt cu serialele. Ma. Bă, ce dracu? Bă, mi-a făcut hype, mă. Hai, se format. Ia fi. Mimocul Agaki, pe el cauți Agaki și-l găsești, cred. Cum ai, brother, Mimocul? Agaki 69, 69. Ia pas.
Cum la ea, Gaki 69? Da, 2 de 69. 69, 69. Bine rău. Păi nu merge Agaci, simplu Agaci, nu merge. N-am un film preferat, Daniele, vreau acum să mă duc la asta, la Terrifier 3, să mă văd dacă mă sperii. Și tu vrei, a? Să văd dacă mă sperii rău de tot. O iau pe gagica mea să se cace pe aia de frică. Da, foarte frumos ai vorbit. Păi așa e, să vedem dacă se sperie. E frică, dar film nu mă dă. Nu mi-e frică, n-am frică nici în joc, nici asta. Mai mult de sunete, de efecte sonore. Bă, bune, zic că cred că alea sunt mai înfricoșătoare decât film. Dar ce e așa? Îi joacă băiatul Dani mai de Din horror Terrifier e doar gorii și atât. Să fie jumpscare din alea. O să fie probabil cu mult sânge, a? Mi-a dat Edgar. Ce faci? Nu Sprout, ăsta-s player bun, bă. Da, cei mai buni, player de domeniu. Băi, frate, ce, Doamne iartă-mă, băi, Sergiu prea OP. Mă bă? Stai tu, sunt player bun. Da. Auzi, băi. Emilie. Câlba. Hai să fac eu, frate, până mă mai bate. Exact. Uite-l mă iar. Bă, încearcă să de Iona. Bă, dar tragi bine. Chiar vreau să te laud. Chiar îmi place cum tragi. Dar știi că era intenție, nu? Mi-a trebuit să auto-aimă. Pentru mi-i plac filmele cu neveu, zice Dică Porumb. Bă, are dreptate băiatul ăla. Bă, zice Agaci, dacă... Bă, pune-o pe... Hai să mă... N-am apucat, că n-am apucat. Hai că e acolo. Aha. Unde-l dau? Tu dai, stai acolo lângă perete. Toți parcă fraierul până la urmă. Da mă, că-mi fac hype-ul. Bă, am făcut. Ce vorbești, mă, cum a jucat omuistul la Jegos? Băi, lasă. Bă, dar trebuia să sparg, mă, dar nu am. Cum de strict, auzi, auzi. Am dat prost. Hai, plus pula! Bă, dar nu mai pot, bă, cu alt Sărgi, bă, te disperă, Sărgiu. Nu mai dau gol, da, bravo. Mulțumesc. Da, își face acum aici ca ultimata, nu mai am niciun ghice. Hai de capul meu. Te păzesc. Bă, Agaci, da, Agaci, stai lângă mine, te rog frumos. Bun, bă, da. Tu-ți morți în gât, Edgar, și cu familionul mătii și arhanghelii mătii. N-am ce să fac, n-am ce să fac, bă, nu știu. E 2503, tu-ți morți în gât cu Sergiu mătii și familionul mătii. Brother, e insane, Sergiu, bă, e insane, n-ai cum. Până acum dădea Sergiu, nu dădea, acum mă sparge pe Sergiu. Am plunat. E că trebuia să mă fi dus eu după Sproutul să fie alegat. 2500, bă, dar cât se joacă ăla? Bă. Bă, bun, zic. Da, hai că da, joc Dynamite mai bine decât tine, deci zici eu. Hai, du-te. Nu, mă, bă. Se neacă e, mă, căratele.
Bun. Cred că te bătea dacă nu băteam acolo. Hai, mâncare. Oh. Uite, mă, că și am pus pe botul. Nu îi trebuie noapte. Bă, Mario nu știu. Na, mort. Cați. Ca ești gura lui. Bă, dar tot s-a ferit, mă, de ăla. Vezi ce faci? Bă, da, bă, du-te. Bă, zici până acum i-am dat 200 anul glumorcis ăla. Eu te-am dat 200 și am pus apă. Da, vreau zic și eu, vreau să dau să-mi fac și eu ultimata, dar... Știu un exemplu, că sunt mulți. 3 din 3 stanuri la Mortis meciul ăsta, incredibil așa ceva. Ce bun e băiatul ăla cu Mortis. Dă pas. Bun. Mi-o luat fraiul. E drum e sex. Cine a zis? Nu știu. Sunt sexy pe Dynamite. Bun. Bă, mâncați-l pe ăsta, dai-o pe ăștia cu Dynamite. Bun. E nebun, bă. Ah. Da. Nu familia în gură. Dă pasă. Am hazardat. Bă, gol. Mamă, dacă nimeream mă ăla de jos. Bun. Bă, dacă-i bine joacă băiatul ăla. Cred că n-are mâini. Da, mă, pe bune. Bro, deci nu se poate așa ceva. Du-te-l. Ali, gura mea. Mamă, bă, dar i-am făcut ăștia. Se vede de 10 ori mai bun, bă, eu? Cred că da, col. Cine a dat colțul, mă? Nimeni, mă. Da, se zicea, deci mă dă din mână. 2004 se zicea. Nu, mă, eu mă știu. Păi da, acolo ții nivel. Ia scoate și tu minge, băiatul. M-au chemat băieții mine la clubă. Băia, nu era ziua lui. Cred că Real Madrid, bă. Dar nici nu mă zic. Te-a întrebat Foche Barcelona sau Real? Da. Bă, ăla e fan Barcelona. Real. Fratele meu, vă chemă, știe cine e. Mă se bat cu el, 3 fără. Vezi că am luat. E, că s-a cam luat gol. Ba nu? Bă, dacă am până să dau aia. Dar te-ai uitat, mă, de la meci, la El Clasico? Nu prea sunt cu meciurile. Și atunci la El Clasico nici n-am putut să mă uit, că am fost anul la Berci. Da, a făcut vlog. Ce zici? A făcut vlog. Păi cred că trebuie să le editeze, să vină curând.
Eu am făcut vlog, dar când să am timp să-l postez? Păi și gen a făcut unde a făcut și lecturatul? Nu, același loc. Dar a fost frumos? Da, chiar a fost tare. Voi când v-ați Mamă. A, bine. A avut pe Biju, pe Clejani. Mamă, ce ca lumea a fost înseamnă. Are bani. Are banul. Păi da, șaurme, ai mâncat mă de șaurma? N-am fost la șarmele la el până acum. Doar, nu mai provocă sclavul ăla. Familia, văzut eu. Cu toate. Hai. Nu-l banează, mă, știu. Da. Te-ai găsit. Bum. Dar a zis, ai mâncat? Trebuie să mă duc și eu, că am zis că o să facem un vlog, acum o să mai fac una alta la mașină, să mai adaug câte ceva și după aia o să facem un car vlog. Eu zic să mai facem un vlog, un episod de Brawl Stars cu ei. Da, ar fi. Mă, dar pune-i să dați 1v2 gen. Ai putea, sincer. Gen ei 2 și ceva. Nu mă faceți de-alea, mă. 1v1 pe șaurma sau chestii de astea, știi? Ai prieteni. Bun, mă dă pe mesi seama, dar la ce prime? Altă chestie. Ai gândit mult? Da. Bam, să-l bătă aici. Skin-ul ăsta pe Dynamic e skin-ul lui Voki e cel mai bun Dynamic din România. Da, acum sunt eu. Păcat că și Vox s-a lăsat Voki. Păi, și-a vândut cont. Făcut și la dat. 100 de euro. Hai de capul meu. 100 de euro la dam, îl cumpăram eu, mă, la deci Îi dădeam eu 100 de euro numai să-l țină. Da, păi pe bune zic. Da, mă, dar vreau și eu să am. Bă, dar faza e că n-a luat 100 de euro, a luat doar 80, că a dat taxe la middleman. La ce a dat taxe? La middleman. Că gen... A luat prin intermediar? Da. Păi cine stătea să-l vândă până... Așa, pe încredere. Mă. Eu tot cu mine. Ăla-i copil prost la zi. Ce pase bună, bă. Bravo. Kevin De Bruyne. Nu dau adverte. Depinde câte monede dai și-ți dă. Dar tu scoți mă bani din TikTok-ul ăla să-l faci, zic. Nu. Păi vezi, poate scoți tu niște bani, să ieși tu peste. Faci 5 euro pe Ziagagi. Nu faci eu ca tine. Hai că 5 euro pe pagina de... No, din TikTok am făcut gen numai 9-10 euro, cam așa. Da, bă, tot e bine că tu ți le-ai volat la prezideal acolo. Da, corect, asta așa e. Dar nu se scoate, că nu donează lumea în mod ironic dacă nu sunt meciuri, nu sunt. De-a păi n-ai cum să faci bani pe TikTok. Da, mă, dacă știi, prostii pe TikTok să... Ce nevoie, faci... Pasă aici? Faci bani din game. Aaaa, ce mi-a alunecat degetul, m-a rămas. Dar faci meciuri cu altele, da, faci bani. Să-ți dea Ce toată lumea la campionat se joacă pe tabletă, Florine se optimizează tabletele. Nu știu cum să zic, numai să le încerci să vezi pe prostat cum se mișcă. Tablete. Și telefoanele sunt ok. De dacă ții variantele astea noi. Da. Bagi adaptor, cablu, tot ce trebuie. Bă, gaci, dacă contul tău vechi te browser, ce se întâmplă? Nu știu. Deci e bani? Da, e bani. Nu ăla mare, mă, ăla de la avut înainte, ăla lui Marian.
Dar cheamă ce mai face Marian care era cu Brawl Stars-ul. I-a dat contul, lua gaci și ia gaci. I-a dat cont. Unde mi l-a dat mie, mă? Păi ăla nu era contul lui Marian, că e contul lui Marian. Bă, dar n-am apucat să dau kit, bă, ce terminat de Mortis. E o diferență între mi-l da el personal și n-a luat eu de la De el... Prima dată cu și la altă dată. Prea nebun să mă ducă Rico ăla să nebunesc. Că nu e Rico, e Sergi, e Sergi, e Rico. Rico, Sergi, Sergi, Rico, Rico, Sergi, Sergi, Rico, Sergi, Sergi. Da, bă, Daniel 55 ce live-uri făceau ăla de 12 ore. Da. Am ce acum abia ce avea doar Daniel 55 mi-am amintit de live-uri de 12 ore, de 15 ore și pușeau 100 de trofee. Da, mă, de-ai făcut ora 35 pe el, de-ai... De avea telefonul ăla pe carton, de se mișca în poze. Bă, Raul nu, bă. Mai era și moldovean? Raul de apărat. Bă, dă-te morții tăi, Sergi, dă-te morții tăi. Mamă. Dar-mi logo-ul ăla ce face? Are gadget de dash, mânca aia și parul lui. Dash are Clancy. Fii atent, exact. Tu ce se ferește asta, fătu-ți familia în gură să spui. Bă, nu mai juca, frate. Așa mai zici și mie. Ce vorbești, mă, mâncați și parul tău? Clancy cu Sergi ăștia, să terminați, bă, să terminați. Bă, dar ăla cu Clancy nu mai are gadget-uri, mă, știi. Bă, să-ți iau tot neamul, bă, sclavului, care ești tu sclav. Ce? Nu ce prost, doamne. Mânca iar. Mamă, mâncați azi băiata ce le-am făcut la tine. Du-te, mă, dă. Bă, ce prost, doamne. Cred că ei lui n-au văzut. Nu am făcut stanul de fică, da. Ce prostia la le-am cam. Remontada. Nu te bag acum, Darius, dacă e te bag cu finalul. Băi, cel mai prost, care erai? Ești prost la inro. Unde-i sau cam? Tabel 10 l-am testat la BGV. Bă, să în capta, o să facem măcar, băi, când... Mă, dar ai văzut că face Gabi gheață YouTube? Am văzut ceva. Ce că da, deci nu de la nimic. Eu vreau să văd o colaborare. Unul local cu... Eu vreau să le dau o pată. Unul local cu cod de Madalin, cel mai bun duo. Bună, frate. Cum se iau hypercharge? Ce hypercharge serii? Vrei să-ți dau link-ul la hypercharge gratis? Nu l-ai luat încă? Nu am apucat să dau video. Lăsa-mi link-ul de la hypercharge. Ultimata, mă... Boci. Foarte. Bă, nu știi că Ronaldo cel mai șmecher. Dar dacă mă tu. Erai DVD? Da. Bă, ce ai dat unul versus nu era DVD și am băt. Bravo. Dar nu prea eram atât de bă, dacă ne moară ăștia cu zi, Domnule, Macerino. Opa. Bă, Agaci, dar tu ce faci? Pauză? Bă, mă bat bine.
Nu și bat pe ăștia fără mine. Bravo, bă. Vrei să autograf? Da. Bă, stai tu pe muie. Da, full, nu fraie. Nu merge Digi, bă, nu știu ce are, sparge. Nu mi-au mai până. N-are agăci nici nu. Bun. Mamă, poate de la un hype. Da. Merge. A, da, super. Am tot? E bine. A, trebuia să o lași, să o ia găci. Stai să trimite care în jurnet în general, dar acum nu m-am dus prea agresiv. Că de luam morți acum la Digi, că nu merge netul. De băgat. Că nici mie nu mi-a mers pe gradul. Bă, dar mai e multe, bă, câine. Bă, ia găci, vezi ce faci. Bun. Măcar e de-al ăla bine. Nu, că l-avea mai multă viață. Bă, s-a regenerat căcatul ăla fix când i-am dat hit. Bă, și-am făcut. Au băgat băieții la mijloc. Bă, dar tu n-am băgat. Bagați și vezi ce. E gol ăsta, mâncați. Da. Bine acolo? Bine? Bă, na. Morți, cum a ajuns. Dai măi, prostira. Mamă, păi ne bate ăștia măcar iară hype acolo. Bă, arătam. Bă, dar nu știam. A, păi e GG. Da. Dă-i! Pas! Bă! N-avea și mă modă. A dat gol? Bine, mă. Linker, ha, tu fiți fier, mamă, ăsta e fier. Jeguri infecte. Fiți fier, nici 500 pe zi, mă, făcută în gură, udi, speranțele. Ce joacă pe... Și linkerul ăsta pe ăsta pușeam eu, mă, pe ăla. Și ăsta cu de cine, dracu-i? A cui smărtăi? Aia zic eu, nu înțeleg. Dacă am votat, n-am votat încă, dar echipele pe care le-am pus o să fie Zeta, Humble, Crazy Raccoon și Repli Totem. Dacă e că știu, ar trebui să scriu undeva pe ecran ce echipe vota ca să nu te mai cere. Oricum e târziu, îți dai seama că e degeaba. Dacă mai, cât ai pe live? Stai că mă uit să văd. Dar astăzi, frate, a fost aproape 5.000. Oho! La mulți ani! Pe Insta. Insane, îți dai seama, niciodată, nici anul trecut nu cred, 748 mai suntem acum. Bravo, bă, nu, a 20.000 de ani. Mai ne-avea la tine. De-aia zic, bravo, bă, Bă, băle. Bă, la nu, contează, bă. Mă, băieți, să știți că eu mai am 23% și eu nu joc tableta la încărcat. Nu joci că eu l-am încărcat, da? Nu. Playere avem, bă, drău, mi-e mai scris încă vreo. Da, dar niciunul ca mine, să știi. Abia așteaptă Deni să vină. Da, bă, dar niciunul ca mine, să se știe. Îmi scrie Maria, bă, avea și la secantul ăsta. Bă, eu aici eram, nu. Dacă e că mă, cu 23% mai apuc să mai fac încă 200 de trofei să fac și eu 92 de mii. O să plece, o de pe acolo. Bă, du-te în... Top 537. Da, zic că a desfăcut sucul. Ăla din mașină? Nu de la magazin. Bun. Nu, trebuie, Florin. Salut. Da, mă ia grupul ăștia pe tine, bă. Dă pici cu ăsta. Da, e frate, că am luat minge. Stai că eu dau gol. Când de gol ești mecher? Ah. Încă nu, Vlăduțule. Madalin, tu ai mai vorbit cu Nicola? Nu. Te-ai certat tare cu ea, nu?
Pui dușman ca să vorbesc cu ea. Adevărat. Cu drone Poți încă aici. vorbim. Băi, Da, dacă- frățiorul meu. Da, dacă mă zici că fac. Nu știu, da. Adică am luat-o pe episoade, am dat și PES și toate cele și după aia mă răște de Da, rău. vorbit pe la spate. Cum? Cu... Da, atunci cu 100. Măcar de nu i-aș fi dat nimica sau nu n-aș fi avut nicio tangență cu ea niciodată, știi, aș mai fi zis. Șerpoaică, mă, de șerpoaică, așa se numește. Nici cu noi nu mai stă vocal. Stătea cu mine, cu stelică. Da, mă, de mă știu. Îl pup pe Mădălin la ouăle alea. Mădălin, dar știi pe Gabriel. Acum poți să cu mine în mod. Da, știi pe Gabriel, te-am dădea sniper. Știi că Gabriel e împreună cu Nicola? Da? Da, gen în viața reală. Da. Jură-te de asta. Da, da, da. Păi Gabriel s-a dus în Anglia. A, da? S-a dus în Anglia după ea? Da, da. Băi, ești nebun. Altă treabă, n-avea ce să fac. Păi e un bulangiu, Gabriel. Eu am doar pe Slash. Da, păi eu i-am dat bloc acolo, mai necon. Nu, am vreo 5.000 de zile, mă. Nu 500 de zile. 500, mă, handicapat. Hai că 5.000. Bă, cam cu băieții ăștia. Bă, cred că da. Nu-ți uita, Mario, nu că mă bat neva. Doamne. Gabriel, bă. Pe treabă s-au urcat ca Gabriel. Deci Gabriel a fost un bolangiu tare, mă, deci i-am zis să-mi dea invite pe un server de Discord să vin și eu vocal. Am intrat vocal, am stat vreo 10 minute, după aia am ieșit că am avut treabă. Și după aia când se intru înapoi pe Discord mi-a dat bani handicapatul de pe server. Gabriel, bă. Gabriel Lună. Nu? Parcă așa e. Da, mă, da. Ce l-am mai văzut pe Gabriel la screen cu aia între ea? Știu. Lengi cu shot. Da, și bă, dar și shot-ul ăla ultimul slab să morie de nu. Bă, ăla e slab, bă, ăla întotdeauna a fost slab să morie de nu. N-am apucat să dau cu mingea. E în bot. Dă-i mă cu bomba, bă. Bă, bomba? Dar ce vine Paul cu a întrebat în baia? Am o fantezie. Nu timpul, mi-a susugi. Le zic la băieți pe live cum o cheamă pe mic ta? Îți dau bani. Easy, bro. Ah, Gabriel, ce a zi, mă, poate. 1504. Mai lasă-mi să fac și eu. Puteți să vă luați vegetare, puteți să vă luați de toate. Vă ajută așa. Păi, mie că am dat și las la 13. De ce joc murdar bănic? Mai dă un după aia, sau cât îmi dă, cred că am dat plus 8 acum. Era. Știu, Ianise. Bă, nu stai și cineva pe stânga. Bă, mi-ai dat poate. Ți-am băturit. Nu mai ai dat poate. Hai. Ceala! Respect sau cane. Bă, a întrebat Cristinatorul ce faci tu. Bă, Cristinatorul, eu zic că să băgăm în Minecraft și să nu mă mai faci câine, că eu chiar am un chef de Minecraft. Da, mă, pleacă la Minecraft. Cristinatorul, jucător de Minecraft specialist. Bă, bune, de când i s-a făcut acum să Brawl Stars? Bă, au deci Drobi s-a simțit. Da, cum? Bă, ce slab! Bă, și Vlad ăla era de ăla de AFGM. Mamă, ce slab sunt ăștia. Dar cum? Mamă, veg rău și ăsta. Da, și Vlad ăla, vezi, era... La ăsta n-avea echipă cu gamerul. Cine? La ăsta n-avea echipă cu gamerul. No. Ba, era din echipă cu gamerul. Bun, acum ce jucăm? Agaci, vrei tu să joci acum de anime și să faci o misie? Da, faci o misie să dai. Aia zic, și eu joc Kenji. Și mă dă... Ia Sergi, nu știu, să-l duci și tu pe acolo. Da, Sergi. Deci până marți ziceți că facem 110.000, a? Sergi sau Clancy, mă dă, ia și tu Sergi sau Clancy. Păi mă, dar acum cred că mai faci 108.700. Da. Nu cred că ne mai jucăm pentru mai mult. Da, că trebuie să postez și episod mâine. Da, ne mai jucăm încă 150 trofei, că să fac și eu 92.000.
După aia o să mai ai nevoie de încă 1300. Mâine până la cât să facem? Până la 100... Până la 109.200 sau 100. Cam 400 sau 500 trofei. După aia băgăm și luni și marți și aia e. Dar ce facem? Jucăm gen după finale, nu? Gen Da. Nu, să mă joc și din polo. Da, păi oricum, ne mai jucăm și dimineața, gaci. Când, mâine? Da. Păi mâine să le uităm la mine de acolo. Păi aia zic, mâine faci like. Am fost 3 cu mate, zicea ăla. Da, e bun ăsta de upgrade. Da. Da, că te duci și pușezi cu viteză, știi? Să-ți iau famine acolo și... Mâncați, Mamă, dar ce nasol e să mă joc acum Kenji. Ce bine mă jucăm eu Dynamite. Hai mă, că ce faci? Vezi, te obișnuiești. Da. Dar ce ai mă, când mă joc Angelo sau Ember, după aia nu mă obișnuiesc să mai trec. La Ember, gen, mă joc Ember și după aia mă joc altceva, sunt obișnuit să țin așa pe goală. Și cu Angelo, sunt obișnuit să țin așa mai mult timp hit. Da, ai dreptate. E nasol să te joci pe Ember și Angelo să faci. Mă duc Angelo deloc. Ba, mie îmi place, că eu mă joc cu 3 degete și dau gadgetul ăla pe pereți. Acum tu trebuie să faci agăși. Da, Lucas, nu ți-ai înțeles. 42% deja, bă, dar mi se încarcă repede, bă, și când mă joc. Ce ți-ai luat? 16 Agaki? Am 14. 14? Eu mi-am 16, mă. E bine că ai Type-C. Bă, nu mi-aș lua la 16 simplu niciodată. Simplu? Nu, mers. Păi da, n-am nevoie să-mi iau telefon de 120 de hex, că am tabletă. Nu-mi plac mie, persoanele mici. Mi l-aș lua măcar Pro. Sau 15 Pro. Dacă îmi dai tu bani, eu mi-au. Ia 15 Pro. Nu, că mă gândeam, dar vreau 16, îmi plac mult rău camerele alea, cu băi zic. Păi și tu iei 16 normal? Eu vreau să-mi iau 16, da, 16 normal vreau să-mi iau. Uite ce brother, că mai bine dai bani pe Pro decât pe normal. Băi mă, dacă îmi dai tu bani, eu mi-au bani. Că să și scoată tag. Ce-a stat ăla? Păi da, bă, dar mai bine nu mai ții 16, mă, mâncați. Nu știu. Crede, păi 60 de Hz, frate. Păi știu, dar gen, n-am nevoie de 120, că dacă am tabletă, nu mai am nevoie. Așa e, da. Nu-i stai eu să mă joc pe telefon, decât la școală și la școală mă joc la buleală. Da, aici ai dreptate. Dar nu știu, eu totuși n-aș da bani pe 16. Nu știu ce mulți, mă. Bă, dar ne bat ăștia, bă. Vai. Bă, nu ne bat. Mamă, ce gol le-am dat să moară copiii. Ia mă, vine. Bun. O sară ăsta în cap. N-ai grijă. Aoleo. Bă. Aici e jales. Gâncile, pă dai. Nu mai e. Bine, mă. Deci că vine Kinji, mă duc. Vine, e în buș acolo, l-ai văzut? Da, știu, e în buș. Te aici. Ate morții tăi s-a mișcat cu movement. Tu familia în gură, de ce văd? Asta nu mă așteaptă. Bă, da. Bun. Pierdă, mă. Ia pasă-o! Mamă, dar ce comp au ăștia. Au ăștia contra pe neagră completă. Mă, de pot să-i fac. Ai de viața mea, nu mai înțeleg nimic. Scoate-o. Nimic nu mai înțeleg. Am luat bătaie. Nu mai înțeleg nimic, coiță, nu mai înțeleg nimic din meciul ăsta, n-am mai înțeles nimic de ăla morții lui de Kenji. Nimic n-am mai înțeles, nimic. Nimic, bă, nimic n-am mai înțeles de meciul ăsta. Bă, Dromi, ce face Ciupi? Bă, am murit. Da? Da. Dar cine a întrebat? Mari. Care e Mari? Nu știu, bă, Mari. Am murit, mă, de băzgănețe.
Dar ce te întrebam de tot? Lasă-l bă, între deschis în sus, că mă rup câinii aia. Bă, dar chiar câinii aia, bă, că n-au murit, mă. Ce zici? Încă n-au murit câinii aia, că ba da, bro, dar alții care stau pe stradă de mă disperă, dracu să ia, că o să sun la chinghertule rasa în gură să le să ia. Cu chingherii mamilor și cu câinii mamilor. Dar nu cred că te bagă mă aia în seamă, că până la urmă câinele în șup. Poate-ți vă stradă. Da. La Uber mașina, nu știu ce a făcut. A murit și ăla. Uite-i pe ăștia, hang cu focul. Să mă totuși banii, pe bune zi. Nu știu, cum e 2013. În 2016. Așa sunt. Bă, ăla-i o reclamă. Da. Opa. Bă! Bu! Te-a făcut. Bravo. Să nu șachi, uite pușăm. Se face push intensiv aici. E porcărie, frate, că ok, ții câini în curte, mi se pare corect. Dar să ții câini afară la poartă și să se ia de oameni de după mașini și așa mai departe, să facă gălăgie în continuu, că-mi pot dormi eu. Dar pe bune că te trezești câinii aia? Da, frate, fac gălăgie foarte mare. Ne câinele. Dar chiar mă gălăgie că și tu ai câine, tu ce câine ai, mă? Mă, dar du-te tu pe Miro, că eu nu mie îmi dă contra. Dar okay. Dacă treci prin fața porții, la câinele tu spate. Ia uite-te și tu, bă, frate, ce-mi dau pe mare. Bu, du-l-o. Bravo, ai, n-ai ce face, bă, ești obosit, te-ai jucat mult aici. Mariane, ziua dorm și seara sunt active, dracu. Bă, da, am dat de chiti, din ghicea. Este un sclav, un trec. Un cel mai mare sclav. Nu știu pe unde umblă ziua, că seara tot timpul încep să latri. Ziua sunt maidanezi și noaptea... Da. Bă, dar băteți-l pe ăsta, bă, că nu mai pot cu el, bă. E cel mai mare sclav. Da, dracu, era imun. Hai, pe tine l-am bătut, l-am bătut. S-a cupită după ei, nu, bro, că nu sunt chiar așa. Dar nu poți să te dea la poliție, gen, dacă dai cu... Ba, da. Bro, chem comunitara și zic, domne, e imposibil așa ceva să stea la poartă, să nu-i hrănească, să nu nimic, să ia după oameni, pe mașini, fac niște videoclipuri, arăt și salut. Și mai plătește și amendă. Bă, apa câinele. Mă, tu nu mi-ai zis, ce câine ai, mă? Nu știu cum câine. Cum îl cheamă? Livei. Barice. Dar tu mă dai ceva animal, n-ai, nu? Nu. Ah, are un leopard pe perete. Are un cap de urs mort. Sau un cap de cerb. Hai, stau băieții aia în bază. Bă, bate-te mici de cap. Ce bune, băiatul? Se lasă. Bun. Bă, și voiam zic, ba nu mă, player-ul, bă, n-ai zis. Dă-l pasă.
Nu mi s-a Bro, la Motru Mare a fost o nuntă. N-am avut eveniment sau cine știe ce. E oraș ok. Care-i mă unul global cu Bea? E tot ăla Izana. Cât are 6? Are 5500, 85. Bă, gură de distrus, mă, cum să te joci, mă? Lasă mă, dar îi place broasul. Ia uite, PMZ Tomzi, 1900. Păghei de coal are 2900. Gata mă, lasă-i de ridică și așa. Nu vrei să știi cât de ori face papagalul dromii după ce nu-i dă să mănânce? Așa e, bro? Dar cine a zis, mă? Cine a zis? Daniel. A, da, mă, păi mai stau vocal cu ăștia și gen se aude. Când stau în supragerie se aude papagalul. Doar un noi? Bă, Golden Retriever ăsta e mort cu jocul. Cum are 3700 papai? Da, mă, știu, bă, ăla-i slab tare. Bă, și mă joacă de tot copilul ăla. Mai joacă și cu sniper și cu aia. Păi, dar joacă cu matchmaking de Thunder. Bă, ți-am zis că n-am baterie. Dă o dată ready ca să terminăm și noi. Bine, mă, taci un pic. Cred că mai am 16%. O, să plec. Da. Nu dau Adanis. Aveam bă Maxi, dar eu mă joc cu asta. N-am hit bă în lui. Ți-a zis, dar n-aveai tu nu știu câte trofei. Du-te să... Da, mi-a zis că aveam 71. Se joacă băiatul, îi place pe saxul. Bă, m-am făcut aici. Bă, ce faci, mă? Ce faci? Nu cred că Florine. Bă, boscheta, băle. Boschetare este pe concurență. Doamne, slava. Uite ce jur de viață era. Bă, bun. Bă, e bun, băiatul. E bună la că e chiar. Aia vreau să zic și e bun, băiatul. Toți playerii de Edgar sunt la fel. Repli tot Bă, vezi că eu zbură pe Edgar. Salut, Edgar. Bă, cred că n-am aici, am dat 2 bombe. L-am bătut și cu... Bă. Ce-ați făcut? A, e bine, da. Mamă, și-mi dădusem și ultima ta, ca prostul. De ce asta că nu? Rețel. Repeci? Sau ca? Da. Să fie castrăvicioasă treaba. Axel 3, știu, mă, e și el acolo. Știu că e pe Discord. Nu știu ce fac. Bă, dar de mult timp n-am mai vorbit cu ăla. Fără muzică. Da, și eu după ce ascult prea mult timp muzică mă tâmpește, sincer. Da, pe bune. De aici nu vrei să știi, după ce am venit de la nuntă de la lecturatul, mâncați și gurata. Deci tot drumul am stat fără muzică, doar să ascult drumul. Atât. Da, sincer mie îmi place să... Prea multă gălăgie, frate, au dat boxul la maxim de-mi țioaia urechile. Când stau în mașină, parcă îmi place asta, gen stau roțile, știi cum merge mașina acum. Că nu, da. Prea tare au dat boxurile să moară, mă, să... Am crezut că nu mai au cu urechea dreaptă 2 zile. Bă, deci jucam, m-am mai jucat fără muzică, dar să plec cu mașina fără muzică, n-am mai plecat. Da, asta așa este, ai dreptate, dar când am venit de la lecturatul, de la Bercea de la nuntă, fără muzică tot drumul, de la Craiova la Severin, n-am mai vorbit. Dar cât faci de la Craiova la Severin? O oră și ceva, cât? Da, cam o oră jumate. O oră jumate că merg încet, că ce crezi, că m-a luat radarul cu BMW-ul când am fost la București, aici la mine când am ieșit din Șimian, m-a luat cu 83 la oră, ce crezi? Pe întuneric, luminile stinse la japcă, frățiorul meu, nimeni pe Waze, nimeni nimic n-a pus, pe aici nici nu știu să folosească Waze-ul ăștia de aici. A, e clar. Păi știi ce-au făcut? Mi-au dat amendă, ce pot să fac? Cât amendă? Poate 95 de lei. Te-au făcut, ce să mai... M-au purlit, ești nebun, singura mea amendă de 7-8 ani de zile de când am canetul. Bă, dar cam mult mă mâncați, 500 de lei? Da, bă, păi la jumate, îți dai seama că e 10 milioane așa întreagă. Te-au făcut, mă, da, ce faci? Da, a fost japcă totală, frățiorul, Jacopo. Deci un prieten că a parcat 2 minute pe trecerea de pieton și a venit poliția fix atunci. Dar lui Bercea nu i-au luat mă permisul că a parcat atunci că avea că staționare interzisă ca să toată căruciugul la copil. Cine? Bercea, mă.
Acum mai mult timp. Bă, acolo cred că probabil, nu știu, fi greșit și el, trebuie să vorbești și cum trebuie, știi? Da, păi... Atunci cred că te-ar înțelege, n-ar fi nicio problemă, dar... Da. Când se întâmplă ca să te ia radarul ăsta și au și camere și aia, nu, mai greu să mai faci ceva. Trebuie să n-ai gura mare la polițism. Da, păi la polițism e cel mai ligă. Dacă ai gura mare, te lasă la și fără permis și fără tot. Așa mai opriși prin Severin, cu antidrog, cu băutura. Să-ți iau familia, bă, sclavul, bravo. Uite ce Am apucat să dau hit. Bă, credeam că nu bazi, nu. Nu, că de-aia am dat-o în stânga, ca să... Am dat cu bomba, după el am spart poate. Bă, du-te și pasează-mi-o sus în perete. Bă, ești redus, bă. Ce bun a fost schema. N-am știu că poți să pune Gabi. Bravo, Dolar. Da, te-a luat. Am luat gol, mă duc. Bă, nu te cred. Da, băi, ai lăsat bine. Hai simultan. Bă, mai bine lasă-l pe mădă pe TV, bă. Ia uite, rea acum. La ce ești? Dar nu-și dă hit-ul. Facem eu, bă, ce să-i fac? Eu arăt Bă, vine și pe ăla. Ce vorbești, mă, v-a făcut acolo? Da, nici dash-ul nu l-aveam, aveam hit-ul ăla. Jeguri moiste. Ne rupem, mă, pe trofei. Oricum, frate, e legită situația. Cu cât ai mai multe win-streak-uri, meciurile devin mai grele. Recuperezi, nicio problemă, ești pe plus, dar meciurile sunt mai grele după win-streak-uri multe. Mai ales pe Brawler, că pe Brawler aici sunt cei mai transpirați. Oricum, cel mai calmea game-ul ăsta, just. Dar și mie vezi că la oboseală, și mie mai cai telefon din urmă mai. Dar vezi că scup cu aia, din acum nu mai pot oboseală. Bă, până la mine nu se stă oboseala că timp mă joc, dar acum pun un pat cu mă. Păi aia zic, eu stau în pat, tu stai la scaun, din după scaun. Dacă stăm și eu la birou și așa, nu mă mult. A, vin și birou. Da, mă, de la pe tot. A, că nu fac. Că le da, că le da, că le da. Mie? Hai, bă, mă rog. Ce-o familie, nu mă joc nostru, că toți fac ce schimb. Am murit ăla? Hai, sugi. Bine, mă. Tu ador basketul, Ștefane, poate se întoarcă basketul la un moment dat, de Sanche, băgăm. Dă-l în morții lui, lasă-l să nu mai vine. De ce mă drobi? Lasă-l mă, că o să pușezi tot asta. 11 ore pe zi. Tu dai seama ce pușează românii după aia. Nu, la ce o să mă joc eu? Da, ce mă joc eu, nu ce pușează ei. Oh, dacă o să pierd un meci pe basket, înseamnă că am o zi pe el. Mamă, inspect în bomba mea, mai probat. N-ai mai avut bambă, dar... Ce mai face, bă, tâlharul băgăcii? Fratele tâlharul, care am făcut noi 1500 mâncaie și băgat. din lume. Da, adevărat, el bătea și frasul. Ah, ce porcărie, bro. Bă, găsi, îl bătea și frasul, mai bătea și ăla pe mide. Deci el așa bătaie două bătăi în aceeași bătaie. Vă ocupați voi de ăla? Asta vine și de gol. Aoleu, ia să vin. Vezi că vine deglu cu... Are deglu. Mamă, vezi că am ratat. Am bătut deglu. Și familia, mă, cu ospitarii. Bun. Adică Mickey, Nu știu cât să ai, mă, dar... Ziua lui Coco azi, poți să... A zis ziua lui Coco, mă? Agaki, e ziua lui Coco? Vrei să zic sincer? Nu știu. De unde știi că e ziua lui Coco, Basilis?
Păi da, noi, colegul tu de bancă. A, e colegul lui? Nu știu, am zis la mișto că era unul ieri pe live de zicea că e colegul cu de bancă. Am zis și eu să-l apăs. Cred că da, așa este, ai dreptate. El că vine ziua lui. Ești coleg cu el, Basiles. Bun. Bă, Mario, e abia 12 jumătate. Dar vreau să colegului de bancă. A, perfect, păi e să-i zi, bro. Băi, e abia 12 jumate și eu mor de asta. Ia stai așa un pic, mă. De ce, mă? Că mă uiți la ce. I-am zis pe Discord. Are mă nici story, Coco. Auzi, bă, să-i ziceți voi la mulți ani. Lui Coco. Mă uitam să văd dacă a pus ceva la story la el, că n-am pus nimic. M-a anihilat să mă. Bun. Mi-ai luat din talentele mele, cu dai mai căgăci. Bă. Iar încep să progresăm la acest punct. Bun. Bă, du-te în mărți și tăi. Mamă, ce fac? Da, talent, frate. Futu-ți gadgetul lui. Nu te tămă de stânga pe Bibi, sau? Du-te pe Bibi, încearcă doar pe Bibi să te duci. Mamă, nu mi s-a dat și tu. Agaci, mă bazi spatele, că ne car, pe căutat. Acum. Bravo. Mă, dă-i. Lasă-mă, măcar am dat. Pe anul viitor. Pe a, da, și-am. Te-ai pișat, mă, ăsta, n-ai văzut și ceva. Mamă, vere, dar nu. Băi, eu mi-au 2 hituri de la acest tăc, mă. Că îmi dă 3000 și 5000. Ai, agați, vezi ce faci, mă, scoate. Eu te iar avea stanul, mă. Bă, dar ăla numai stanul i-a dat, mă. Hai că lua, bun. Nu-ți dau ție, bă, Hale, te ești un trist. Ia că le-ai dat cu ești. Mamă. Iar m-am băgat în ei cu super rău degeaba. Bravo. Nu, e bine, e bine. Nu e degeaba, că e speriat și agaci îmi dă pas. Nu, că-s slow. Dă-o pe bun. Ce bine ai să Mihai. Îmi zice Hale, nume Instagaci, zice Mihai, n-ai nevoie, că e luna noiembrie. Ok. Băiatul ăla place de tine. Iar pentru ăsta, mă, de câini. Bine, măcar că au diamond de el și legend, pentru că sunt Ai ceva cu ei? Da. Sunt mult cu alții de bani. Nu. Sper să... N-am fost ăla. Nu fă. Ce zboară nebun. Nu mai fac. Ia uite, bă, că nu pot să dau. Bă, nu înțeleg, frate, ce am delay-ul ăsta. Bă, da. Or fi mulți care intră pe jom acum în momentul de față ca să ia recompense. Da, să știi că și eu mă gândeam la asta. Și eu, mi se pare că... La 12 noaptea, mă, 2 dracu de proști, că se joace. Păi, intră în continuu acum, e hype mare și... Băi, da, amuzant. Am mâncat amuzant azi dimineață. Mai am un pic, parcă mi-a pus pe ăsta, bă, de mai am 2 meci, nu mai am vreo 3. Hai că e bine. Uite, ăsta e meciul de exemplu, dacă ea joacă bine. Ce? Ai. Băi, făut. Băi, făut, chiar nu eu.
Ale, am zis 10%. Nu, că e mai bine, oricum mi-a apărut aia de 10%. Nu știu acum de aia nu spune, dar nu e după aia. Eu am oprit muzica ca să mă urc cu boca. Dă înapoi. Bă, Halet, cred că-ți fut un mut. Halet pe cea la tine, nu? Da, lasă, Ce zice? uite pe ăla ce spanează. Mamă, ce ăsta a dat. Bă, îl bat. Bun, mă! Mamă, să moară copii, vezi. Mamă. Save-ul vieții. Bă, bune. Cât nu-și poți să ți-am pus. Ce a crezut că se duce în dreapta? Ăsta e meciul rău. Mă, dă, stai lângă mine, salvează-mă de mor. Ia-o-ți bă, gați, că lui Nicolae îi place de găbigheță. Wow. Bine, mă. Eu îi susțin. Oricum, nu dai mâna, poră, nu știu. Adevărat. Am vrut să-i cop prostie ăsta. Doamne, bă, îi place de găbigheță, nu crezi. Acum am văzut mesajul. Cine? Nicolae a trimis mesaj. I-a dat unul și mi-a dat unul poză și a zis că îi place de găbigheță. Da. Bă, sta la gură. Eu v-am zis, dacă nu țineți morții să nu mă bată, îl luăm bătaie. Eu îi bat pe ea, nu bate mult. Bă, hai că... Mă, dă ține tu ăla că tu cred că îl ții cel mai bine. Și acum pe ce mai ține? Vă iau un cioacă, bă. Bă, pagaci, ia uite ce bine joacă. Vă iau un cioacă, bă. Zici că-i tău. Nu-te bătaie lor acolo. Bă, aia îmi știam. Bun. Ia mă mingea, prostule. Bine. I-a zis ăla lui Hanet. Ce? 506. Mai dau unul cu sări sau cum faci? Da, mai dă eu, nu să facă. Mai de, nu să bag și eu, ăsta face la 1400. Mă, dar tu știi să joci Dina de foame. Nu. E jale, jale pe de-a mai mult. Trebuie traur, cam neapărat. Mondiale. De altfel nu te mai întrebam. Du-te, dă Larry în Lauri poate aș mai băga. Bă, ți-a dat pasul ăsta. Bine, cu tine. Au! Ce bombe în bot le-am dat. Nu știu, băi, bravo, ăsta e puta la urmă, preferam asta pe viața. Ia, pe bune. Da, tu animalul ăla cu Rico. Bă, da, eram după 15 pereți, mi-a dat la 15 ghete. N-ar să am pic, nu facem de uite. Pe bune. A, mă, și unde e până? Am liniște pe Știu hale de pe aia. Ce bă, Gabi gheață și mie, chiar. Bă, bune. L-aș lega de un stârg, da, tot. Îmi place vocea lui și mustăcioaga lui. Bă, da, știi tu că ce poți să ai outfit și... Outfit... Da, mă, că nu știu să zic. Outfit... Bă, stai mă, că s-a indicat. Eu nu știu, mă. Eu nu știu, mă. Să nu știi, mă, poza, mă, de Gabi gheață. Da, mă, aia cu geaca aia de la Lidl. Nu știu. Nu știi, mă, da? Nu. Ai murit, dar dacă l-ai vedea cine de aici era. 108, 647. Bă, eu cred că mă joc în bază, bă.
108, 380 are King. Bă, dar și traugul la 5. Sau ne putem juca și triple tango? Da. Un Bibi ceva. Sau un Frank. Mă, dar știi că ar fi bun să ia, mă, de ceva de spart, nu? Sau... Dacă ne jucăm triple tango, nu. Să ia Chester? Ce faci Chester-ul cu noi, bă? Bă, da. Mă, dar stai, mă, că dacă ieși ea, mă, de low, eu și eu mai low, nu mă joc așa, hai. Păi da. Ce nu știu, iau pas. Nici nu plângem dacă pierdem. Nu dau pe trofee, bă, Max. Aș putea să iau chiar și Rico. Dar cred că e bun. Nu. Dau un traur, ne-ar trebui. Așa că nu știu ce să mă joc. Mă, hai că mă joc cu tu și pun viteză, pun gherul. Ia, mă, deci tu un tank, ia Chester, mă, dă. Ce să iau? Chester, cred că. Și da, vă pun eu. Am rupt pe bă traurul, sincer vă zic. Bă, dacă că iau spartul, gadgetul de spart, nu? Să iau Darilul mai bine? Da. Dar o să fie și ala când ne dă traurul, să vedeți. Pot să iau și Chesterul, n-ar fi o problemă. Bă, nu știu ce să iau, spartul sau speed-ul agății? Spartul, bă, mai întreb. Suckers. Bă, le zice Marian, pe bune Mariane, zici tu, pe merge? Băieți, am pierdut meciul ăsta. Băieți, minți. Mai am, bă, suc, am suc de 2 litri jumate, lasă mă fac. Îl bei până mâine? Nu, cred că mă mai ține o oră, mă. Eu nu-i fac cu tal. Bă, lăsă mă gândesc. Bă, putu-ți morți, mă, de ce reflexe ai, mă? Îl mă dracu, instanta, da, mă, ajuta mingea și instanta. Da, cred că dădea gol altfel dacă nu mă duceam eu. Bă, stați doi pe fărit, nu trebuie să fac ulti. Ia bine, mă. Da, cred mai mult. Tu joc. Perfect. Bă, i-am bătut. Da, sucul cel mai important când te pușezi, să ai suc și mult pe atât. Da, suc. Da, suc important. Nu, mă. Cred că iau ceva trau să mă bag de ceva. Mamă, tu-ți morți, teribil. Uite, n-am hyper pe baza aia. Aoleu, doamne, search cu Rico și cu băt, ăștia disperați de același cum. Am avut. Disperați coiță mea de același cum, pur pe Nu-i bun, mă, tu. Trebuia să-l iau. N-are nimeni să fac la travă. Hai. Dar du-te pe lane, nu. Sincer. Uite, poți, bă, dă-ți mata Rico, că nu mai are ghid să te bată. Hai, că e bine. Du-te cu 2 pase. Bun, bun. Aizen, până la flame. Ce mai bomba? Aia de Mario. Întreabă-l pe Agaki ce-i place mai tare, Timbarco sau Teddy, auzi, zice Daniel. Cred că nu pot eu. Pe Teddy, mă? Da. Oh, Teddy, am bun, eu. Cred că pe Timba, nu știu pe Timba. Ăla cred că o zdromii se au stan. Ce ai zis, mă? Uite, eu am mult avere pe idee, bă, eu n-am diență. Nu, mersi, drumilez. E urât el avea ce face la Traul, bă. Da, și nu știi cine a schimbat tu. Am dat ridicat pe din greșeală. Salut, bă, Lemu. Bă. Bă, ca pe proș m-a făcut, bă. Ce te-a făcut, mă? M-a făcut la mine. Bun. Am avut de tot rău. Face-mă de uite.
Distribuie. Mi-a dat și superul. Hai, că acolo nu. Tu straurul, mă, te desperat și... Ba. Bă, Agagi, ce dai mă aia, bă, ce... Ce zici pe David? Stai mă să iau Borli. Vreau cu gestul ăsta broc pereți ăștia idioți. Azi Lemon, ești un slăbân. Mersi. Rico, search cu Kenji, mă dă chiar asta, tata, și... Ia. Da, cred că ai luat bazul ăla ca să pierdem, cred că. Da. Cam cred că aia e. N-am ce să-i fac, dă-l în pizda, măsii de brawler, ești nebun. De Kenji, ești nebun, că nu mai pot cu Kenji ăsta. Târnezăm pe fânăi. Da, nu fac show-ul, dar el tot și-a făcut-o, dă-l drag. Hai că și eu apropi de hype. Ești cel mai prost Rico, pe rând. Te rog să nu te rând. Cuvinte grele. Mă gândesc dacă se dau mood lui Lemon sau nu. Bagă și, dar știai mă că și-a făcut Nicola firma de asta de haine. Ce-a făcut firmă de haine? Da, fii atent cu aia, vrei să cauți pe Insta, ia, stai că-ți trimit Insta-ul ei. Nu mai mă, nu mai spune aici, nu-i face reclamă. Nu, că nu-i zic pe ăla, îi trimit la Agaci în privat. Bă, și mi-a comandat și eu un tricou, mă veri, și mi-a dat pachetul acolo. Bine, dar nu l-am plătit, că trebuia să-l plătesc la... Ești cel mai prost player pe care știi, cel mai prost pe mine. Ești de toată lumea, bă, mie nu-mi pasă să dă nimeni fiecare ce face. Ești capul de toată lumea, bă, tu ești primul care află și tu primul care dă... Păi normal! Mai departe, bă. Nu pune! Deci, mă, dar dacă știi ceva și nu vrei să afle lumea, nu-i zi lui drum. Asta e clar. Depinde ce zici. Asta e cel mai prost copil pe care știu. Uite, foarte de stelică sau de așa chestii despre ei, nu zic. Minte, nu știi ce poamă, Stel, ce bă, Stel, ce ați dăgați? Hai să pișe pe tine, așa să zice. Nu, uite-mă. Stel, mă piși pe tine, să ai mea, bă, Stel, ce ați dăgați? Că te pișe pe tine. Așa, nu, bă, uite, de stelică de ochii de ăștia, nu zic, frate, că ăștia frații mei, pe bune. Minte, da, pă. Nu, pe bune, ăștia frații mei. Dacă n-am bănuția pe inima. De unde ai zis că e Vogue? Din Drăgănești. Drăgănești tot. Bă, ceva cu Backstreet. Bă, eu te înjur pe tine într-o zi. Adică acum. Deci am făcut replay. Mersi, bă, Lemon, de 8 momente. Bă, Agaci, mai bei suc? Bă, nu acum. Îi dai și lui Stelica un suc? Păi da. Bă, Stelica, dacă ești pe live... Salut, Alex. Salut, Alex. Ce ziceți, băieți? Mamă, ne bate ăștia. Banii ca crow. Bă, dar eu mai am 5%. De cap. Mamă, să-ți iau familia, bă, crow, care mi-a dat slow, tu sărat în gură. Salut, King. Salut, puncte bun. Salut de el. Bă, dar de-l uite, salut. Bă. Nu le mai dau. Bă, du-te, mă. Mamă, nu am prins. Da, iau. Bă, da, eu știu că nu mai cântat de le. Bă, ce i-a făcut ăștia cu Borli? Te cant, bă, vino, frate, și prieten. Da, mă, te-ai bine, nu vei. Câți ani are drog? 12 ani.
Am 13 am băit. N-are mamă, n-are, tot pe 13. Da, păi nu-mi bag eu până la mă, dar mai ziceți. M-am dus în el. Dă pasă, băi. Da, mă, că dă redusul ăla după mine are. E gata, mă, fix unde era acolo. Da, la cotitură ți-am dat faza. Da, cu gheze. La Waka Waka, unde ia mami tău. Amuzant. Nu mă, că am pus, m-am jucat prea mult, vreau să nu mai rezist. Ia, uite, păcioară să mă... Relu! Eu iubesc numai bani. Mai avem pe Fortnite, da, Lil Bobo și-a meritat eventul de pe Fortnite. Bă, mai avem încă 50 de trofei sau 40 și gata. Cine mai tare infracțiune vrea să nu facă. Eu nu înțelegeam ce mi-a trimis drumul cuiva, grupul meu am. Da, bravo. Da, bravo. Da, bravo, ragazzi, vino che batte sotto terrorismo. Ba, bravo. Dacă dai gol... Să te omor, mă, moe, care sari în camp. Nu dau 8 doar. Bro, minimare, bro, 90 că. Bă, frate, uite și cum poți să te ferești, bă, de mo ăsta, gegosul ăsta de mo. Mulțumesc, Iisuse. Scoate de acolo că el am bate la noi. Dacă primește la mingea, ne dai și gol. Infect caracter, veri, infect caracter mof, pe cuvântul meu de Bă, nu mă mai jucăm, mă, că n-am răbdat. Dar și eu mai jucăm ăstea 40 de trofei cât mai avem nevoie, bă, și... Dar sper că mă ține bateria. Eu nu joc oricum mine. Bă, ce mai bagi la pariuri? Da, și la părine. Mai este ceva? Trebuie sens. Ia uite, mă, ce-a prins sclav. Insane trăuri. Aga 5 gol. Bine. Bun. Ia uite. Nu e. Da, da, e. Exact, dar pariurile fac. Dă-te morții, mătii, Dynamite. Cum să mă pot feri, frate, de Dynamite ăsta, bă, băiatule, bă? Cum să-i fac, mă, movement? Mă, Kenji, cum nu e? Bă, da. Bă, ce prost e copilul ăla. Să-i trăiască în familia. Aia, Doamne, nu mai pot cu mă, nu mai pot cu mă, veri, nu mai pot cu mă. Da, și vine muia ăla de Dynamite. Bă, sunt prea bun, mă, cu Kenji, ce-i mai bun asta? Mete, da, Bă, dar tu-i. Nu, că am fost de el, mă. Lasă, mă faci tot rău. Bă, sunt ce trist sunt ăștia, mă. Bă, eu stau aici, să țin mingea, țineți voi pe ceilalți. O să vină moa pe minge. Vine pe mine. N-am ce să fac, frățioră, mă, n-am ce să fac. Bă, Agaci, te rog eu. Te rog eu, Agaci. N-avem ce să facem. N-am niciun chef să pierd meciul ăsta. Eu nu dau bomba în gură. Sper să te omor, copii. Nu, că băiatul ăsta are ceva sexual cu mine. Nu trebuia să o scoți, mă, dă. Nu trebuia să o scoți. Bă, da, tu ești orfan, foaie! Las că e bine, e bine. Ce vrem, mă, sclav, ne bătă cu amândoi, da? Nu, hai, nu. Să le dea dracu, să le dea nărți, să-i rupă pe tine. Da, bă, nu mai am ciu, azi. Uite, bă, l-am frumos. Nu fă ceva cu sclavul. Bate-l, bă, pe sclavul. Prinde-te. Hai să vedem pe ăsta. Ia-l dă. Pase. Nu, că poate pase. Pase. Merge? Da, mă, da. Ei, bine! Așa că mă tot gândeam, mă, ce să fac, să-mi dau hit în perete și ultă, dansarea mă, nenorocită la ca idee. Jegul de moși, Kenji de nu-i suport. Mulțumesc, Iisuse. Pare prea bine cu muzica, o să te joci fără niște. Bă, îl mai știți, mă, pe Filip? Da, Ronaldo. Băieții de pe chat-ul lui Mădă.
Care Filip al vechi? Da, Filip vechi ăla cu dublu. Dar trebuie să-i dea banii stați, mă, lui Filip, sau? Nu, era rezelă. Nu era vorba de niciun ban. Bă, să mori azi, mă, fătuțuile, o mă, să-și cu care dau ulta în tine, tu să-i gheci. Ia, mă, pe mine, mă, să fac. Ia, mă. Ia. Nu. Mergi, băi, dați-mi și mie un cap-cap, mai facem 500. Hai țin și eu niște bani, băieți. Dacă tot 150 de facem 500. 50 e pe live? Mamă. 500 e pe live? 50. Ah, e bine. Păi cred că sunt de la mădă aia care s-au făcut gen să stea pe YouTube. Nu, mai bine pe live, vreo 20. Bun. Hai, că mă la un hit de ultima dată, cred. Dacă mă ia pe mine. M-a luat, mă, sclavă. Da, aici, recopere, ce stau și eu, stai, ce vezi? Hai, că i-am bun, very, hai. Mai dau ulta. Mamă. Bai, mă, da. Ui, bine. Bun. Tu, dar eu știu că de-aia ți-am dat și mie. Pe tine chiar te-am văzut. Bine, bine, băieți mei. Băieți mei, ce-a supărat băieți mei? Bă, dar m-a luat pe mine să mor eu. Ăla e golul. Na. Cât de mici are, mă, Chester ăla, mă. Vezi că-i... A venit Willy. Ce-a zis Willy? Băi, ți-am nici să trag un pic. Ce-i mâncă Chester ăla? Mă bat în mândor. Bine, timpul. Salut, Dandy. Ce? Piturile SNR, tu vii la loc pantelea. Ce, mă? Bă, ci că ne dă Nicola snipe, că m-a auzit pe live că am zis de ea și ne dă snipe acum. O să ne bată cu limba la coaie. Să știe și eu, să se dau numai instant. Da, știi, o să ne bată cu limba la coaie, maxim. Eu n-am treabă cu ea oricum. Bă, eu sunt invidios pe aia că și-a deschis firma de haine. Și are și ea. 110 cazi îmi doresc. Mă, să-ți iau toți morțișorii, mă, copile, pe moiul tău. Mamă, stai așa, nu vezi ce comp au să mor eu. Mamă, veri, eu nu știu cât am la sută să mor eu dacă știu cât mai am la sută. Mie că mi se închide tableta. Mamă, am 2%. Fai de... Păi nu bagi, bă, l-am încărcat. Ba, eu mai bag pentru 20 de trofei cât mai avem, mă o bag. Dar după meciul ăsta. Mamă, dar trebuie să mă joc la birou, da, după ce stau 3 ore. După ce m-am jucat 3-4 ore în pat, acum mă duc să mă joc la birou. Yeee! Mamă, ce chef n-am. Da, ciurată o sclavule, nu mai arătă. Bă, dacă ce vine și pe al făcut muit ăsta. Bă, nici n-am văzut niciodată. Aaa, căcat. Scoate. Nu fă de-astea, că nu dai tu golul de-astea. Bă, hai că-s la 2 sau 3 hituri de ultimate și la 1 de hyper. Bă-s la un hit de... Gata, am hyper-ul. M-a. Bă, găci... Da. Ce vrei să-i fac, frate? Să-ți iau toți morții. Da, mă-s disperați, frate, același com, dă-i în rasa lor, n-am văzut în viață. Și la ora asta, bă, așa disperați copii. Un lucru trebuie să-i facă lui Mo ăla. Să nu mai dea knockback ultimata aia, să nu mai dea knockback. Disperați, bă, de același com, dacă poți să joace lumea de... Bă, acum întrebarea mea următoare, cum poți să pușezi, frate, în noul sezon alți brawleri în afară de mape, cred că pe alte mape să ne băgăm. Că dacă se joacă același comp și același lucru în pana mea. Alici, Felix, mă joc de la birou, mă doar toate încheieturile. Bă, lui Mo ăla, dacă Mo ăla nu mai dă knockback pe ultimate, e un pășat de brawler. Și ăsta acolo, când nu dă knockback, îi futea multă ură și nu mă bate. Bă, bune, dar ce frumos te-ai exprimat. Pe înțelesul tuturor. Iau familia, mă. Zi, Kevin. Da, avea full meta Ștefane, mă disperă cu același comp.
Bă, Agați, care e piesa ta preferată de la Dani Mocan? A mea e caracter de leu. Mă defini. Pase mă, de dau eu, bă. Mă defini. La cum a prins mie? Bă, cică, pase mă, de că dau eu. Bă, Kevin, nu pot. Bine, bă, 73.900. Mai e mult până departe. Ai făcut 600 azi. 700. Fomistul ăsta. Păi eu mai am încă câteva trofee și fac și eu. Ieri era fericit de Robi. Yey, 91.000. Azi e, yey, 92. Mâine 93, yey! Nu știu, bă, Dani, că n-am răbdare. Bă, deci ești prostul de tot, Agați, sincer că zic. Păi dar nu mai ai răbdare cu băieții ăștia. Că te iau, te înjură toți să-ți bagă ceaca în joc. Ia uite, mă, ca ești. Mai, bă. Ca bălesene, cred că dacă mi-adun toate conturile, am 300k. Trebuia să dai ghizitine. Bă, deci joci bazul ăsta din seara. Ori ești obosit că mai stic de lor, nu te înțeleg. Mi-am furat că la mine, nu pot. Să-ți iau familia. Bă, păi dă gol, mă, nebunilor. Sau? Nu odată. Dar nu pot să scot. Băi. Mamă, Agați, joacă-te, rog eu frumos, că mi-e tot cheful când te văd. Bate tu stomă și gay, mă, rasa, mă, te termină. Uite, da, păi văd să puci bine, dar ele să mor eu dacă aștepți o secundă. Ce faci? Vreau să mă fugam. Bă, cred că se teleportează în mine, sau? Hai, cam hai, bro. Uite acolo, acum pe din 5 pentru pe nu termină. Bă, vine cu mine. Dă-i mă ultimata, Nil, mamă, sau ăsta, lasă-mă. Mamă. Hai de viața mea, ce joc e. Cred că finala mondială o câștigă, vezi? Aia, ăla vorbește cu chat-ul, futui morți, când el joacă ca... Bă, du-te mă, te dedic ăla, nu uite de tine. Păi da, nici eu nu mai închid de tine, că joc ca... GG, bro. GG. Doamne, ferească-mă, Sfântul Dumnezeu, dacă... Dar cum să fac, frate, să le dau de meci când ei se coiesc după perete în continuu? A avut ăsta 0 cu 5 și 3000 damage. Da, mă, dar a avut și contră, mă, de la rasa mamilor de infecții și am și pe orhanghelul mamii voastre. Gheilul morților lui, că și gheilul ăsta te piși pe el de brawler. Bă. Nu, mă, că știu ce iau. Agați, ia Dynamite și eu mă joc și gata. Eu nu, mă mai joc, am 1500. Ia mă, Dynamite, ești prost? Nu mai, mă, n-are rost să iei Dynamite, că 1500 n-are rost. Băi, dacă ați facem ăstea 50 trofei cât mai avem nevoie și... Lasă-mă, bă, Robi, că sunt brawler. Păi băgăm low, mă, băgăm low, că recuperăm rapid. Da, să-ți arăt eu. Numai 3 ori să avem, lasă low, păi da. Ce spargi pereții. A, păi eu tot băgli mă joc. Era trau și bun. Aveți traul în apă. Hai să te învățăm să ești paralizat. Bă, lesene, vrei să-i rup o mână, un picior, ce drept? Până să mă mătă. Nu mă stilică. A, bă, Dromi, unde ești până știu? Bă, gata așa. A avut gadget-ul ăla, mă, mâncai aici gura lui, că-i dădusem stun. Că aici gura lui la busuc. Ai auzit, băi, părlicule. Ăla era pustul, băi, nu era un părlic. Uite, ăsta e un părlic. Bă, Stelică, ești prost? Nu, că e pe live, adică poate și așa vorbesc cu el. El îmi scrie în privat, eu vă mesaj de aici, îi zic pe live. Păi na, păi na. Ia! Vadă-te arasa, mă. Stai că ți-o dau eu. Bă, nu da, pe bine. Bă, nu mai dăm. Bă, ce-i cu că i-am cu ăștia cu băcăi și prost?
Bă, știi ce urăsc eu cel mai tare? Când efectiv trebuie să dai damage acolo la perete, că se bagă la perete. Asta eu urăsc eu cel mai tare. Când e pe parte deschisă, bam, frumos, să te bați cu el e altceva. Bă, când stă la perete și se coiește așa la perete, stânga-dreapta, nu suport. Îmi spui muzica, Alex, că mă enervează asta la prost. Bă, papă, mă, da. E prea prost copilul și mie că l-aș lua dorec dacă l-aș vedea undeva. Mai direct l-aș lua. Dar nu este bine. De la țin. Bă, dar ți-am zis că am fost weekendul trecut la Brașov. Am fost pe dracu, că erai pe Bă, te-am sunat, adică pasă și de-ai. Nu unde era pe hai, pasă mai repede. În pagina de acolo, nu știu. Kevin cu mâinile. Mamă, da. Nu mă mai concentrez deloc să mă gândesc. Bă, că mi-a ascultă, mane. Moare. Dă-i trișa. Sau îl bat eu și tu dai gol. Ia uite, am găsit și cu Pierul care să vină locul tot Dromi. Zice, Godby, kick, Dromi vine, Costel capotă. Dar ce vorbele, ce să mai vină? Că mai jucăm încă 30 de trofei și gata. Dar care mai jucăm? Eu mă joc. Ce mă mai joci? Nu mă opresc. Bă, ce ai mă, că eu mă duc, ce ai mă, că eu mă sun. Nu mă opresc, eu mă joc. Deci după asta să mă joc. Mă duc, fumez o țigară că nu mai pot. Mei, chiar o cu fumător. Bă, mă dă, să înțelegi cum e Dromi, el scrie de șmecher că fumez. Da, mă, da. E șmecher Dromi, a? Ce gol am dat acolo. Păi de ce fumezi, bradere? Da, piticule. Lasă țigăle, că nu sunt bune. Da, mă, băieți. Nu sunt buni și mai să știți cum te să mor eu de... Păi. Are mă de 20 de ore. Nu, câte ai mă? Ce spui? Câte ore? De live? Da. 8 ore și 6 minute. Păi da, băi, dar din 8 ore... În 48 de ore am făcut live 24 de ore, astăzi iară 8 ore, ce poți să mai zic? Are 3 ore de joacă dacă luăm așa. N-am mai ieșit din casă, cred că de peste o săptămână, să nebunesc. Zice Costelul și e băia rău, are ochelari. Păi și eu bă tot atâtea, am de la 9 mă joc bă. Am 3 ore pe ziua de ce drept, abia m-am jucat. Abia m-am jucat. Nu ai timp să mă joc. Eu spar bine așa. Păi dar nu știam că-i Sergi acolo, mă jur. Nu eram atent. Păi, nu mai vorbi cu ceată frate, nu mai vorbi cu Costelul. Am uitat bă lecțiile înainte să mă joc. Mamă, dar și eu cred că mă duc acum mănânc niște carne. Nu dă tu mănânci. O săptămână, 2 zile. Bă, Adi, dar ai jucat la piniata, brother, intră la piniata, că n-am... Nu merge să te adaug. Bă, ce-mi place să mă joc cu tu, băieți, bă, nu? Deci, bă, agaci, eu țin să îți împărtășesc că eu cred că am cel mai prost, cel mai bun prieten, adică Stelica. Deci, așa prieten prost real nu am. Nu mai știu ce Adi. Pe aici. El stă cu fratele lui tata. Asta vrea neapărat să mă bată pe mine, nu-i pasă că e așa. Nu-mi place. Avea misiune, side quest. A, ceva, tati, mă joc stufăr ca pe prostul ăla. Uite, mă, nu mai găsește oameni. Da, așa mă simt și eu, bă. Înseamnă că mai jucăm 2 meci acasă. Hai că s-a înțeles. Numai la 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 la. Nu, la cântă. Nu, deci tap-tap-uri, mai un pic. Tap-tap. Doamne, săracu ești. L-ai anihilat. Bă, îmi place, bă, n-am avut 1500 pe ăsta degeaba, mă. Da, mă, ce mai bine, bă. Bă, dar chiar mă, că ai avut 1500 plus, bravo, bă. Andrei nu prea mai intrat în ultimul timp. Este cel mai fain brawler de jucat în capul ăsta joc.
Mă, ia stai frate aici, la kill. Îți dă pul. Ne-a dat pul. Va da pul. Cum familie, mă, că era la kilometri distanță. To brawl or not to brawl? Was that a question? Ce ai, mă, de torul ăsta? Maică s-a lui Stelică face... Maică s-a lui Stelică face trotoare. Ce face? Ăsta nu știa că zic panagamă și că-i face în tură și a zis trotoare. Ștefane. Face trotoare. Mă, dă mai dai încă unul să fac și eu 92.000 și gata. Ia stați așa un pic, băi, să beau suc. Mi-e safe. Bă, agații, tu trebuie să plătești taxa la aer, la cinărieri. Bro, nu mai sunt jucător la ora asta, ce vezi, ce crezi? Bă, nu știu, bă. E fain rău tot jocul ăsta. Da. Am avut ieri, bă, le 30 că ta. Ba nu mint, am avut 24. Bă, ai avut și ieri mai avut multe. Că dădea iadul, azi n-am mai dat adăugat. Băiatul ăla nici nu mi-a acceptat. Nu mergeau King. Păi nu-l bate Ionuț. Bă, ce fain e 0 ping pe aia, costum, mă zic. Ce mai e? Mă plângeam, cam plan. Joci cu cablu Agaki? Două. Joci pe Wi-Fi? N-are mă ăsta 0 ping, ăsta are ping-ul 50, cred că. Joci pe Wi-Fi acum? Da, pe Wi-Fi. Eu nu-i conectat, nu vede cablu Wi-Fi. Rasa, mă, ticulerii în lauriu, mă. Aaa, sunt eu. Bă, Suckers. Nu-s familia în gând. Deu. Să-ți mori singur. Da, mă jur, bă, lăsă-ne, mersi, bă, de 20.000 de tapaturi. Da, bă, lăsă-ne, mă jur, mereu am avut treabă cu mine, mereu m-am certat pe el. Cine a câștigat? Mie. Asta că eu când am avut problemă cu routerul, i-am dat un picior să-mi bag ăla, nu l-am rupt. Bă, dacă îmi dădeai pas, era... Ai, lasă-mă, frate, că sunt eu obosit să mor, da. Pe bune, zic că sunt obosit rău. Moră, bă. Toți familia în jur. N-am disperat Sărgi astăzi. Sărgi, Kenji, Moe. Mă, dar nu sunt și eu, chiar rău pe tine. O, bă, lasă-mă, bă. Am apucat să dau futuză rasa, mă, din nația Dumnezeilor, mă. Dromi, vezi să nu-l dau un gol. Te-ai mult. Scoci, aia. Ce e, zic, fra? Fra musul pe ăla. Bă, deci îmi scot digitarele, băi, să mor, mi-au rămas semn de la digitare. Aia nu se pun, bă, lesene, nu se pun. După aia trec, mă. Decât pe moment rămân. Da, păi știu. Mamă, sorry. Ăsta e un frai. Deci tu cât ai zis că vrei să faci? 110.000, îți mai trebuie 1.300? Da, mai băgăm mâine în 109.000 și ceva și după aia luni și marți. Dar tu nu mai joci singur. Ce zici? Nu mai joci. Eu? Da. Bă, aș mai băga o leacă așa, nu știu. Bă, mai jucați-vă voi, eu nu mă mai Bine și Costel. Eu gata, fraților. Șatră. Bag până la cât să bag, brother? 108, trebuie să postez episodul pentru mâine. Eu aș băga la locul tău până la... Hai, baftă, bă, eu mă duc, noapte bună. Te pup, Dromi, mersi de meciuri, bro. Până la 109 aș dacă mai merge. Fără pe Darius o poză, lasă pe să până la 109? Ce 109? Ce 109 că? A, să stăm până la 109 ca astăzi? Da, păi facem mai 300 de trofei imediat asta. Bă, ne ia vreo 2 ore. Da, și a făcut Darius că poză.
Ia uite că a venit Costel. Oh, Godby. Suntem vocal în priva, bă, lăsine. Te pop, bă. În priva, mă. Ha, și vrea și prost să stau vocal. Cum îl cheamă pe ăsta pe Discord? Ăsta-i. Eu nu mă culp prea devreme, bă, oricum lăsene. Nu e 110.000, că 111.000 e mult și nu are rost. Aș fi făcut 111.000, 111, m-am mai la talent. Faceți vere. Salut, da, salut. ai timp lejer în 5 zile, mă, de ce te oprești? Și cu 111.000? Da. Bă, Costele, ia un Dynamite, bă. Dynamite? Da, ia Traor, că l-am dus și eu și Dromi 1500. Da, bă, că eu mănânc salam, stai așa. Da. Câinele mănâncă salam. Să ai poftă, mă. Hai, noroc, hai. Și eu rămân tot cu ăsta, nu schimb. Bă, nu vrei și ceva mai bun? Dar ne trebuie Traor, bă. E geală. Bă, dar tu poți joci ce vrei. Dar ce are damage, bă, să nu ne bată mortis unul de altul. Încă e bun ăla, sau poți să-i Ia-o, dare-l. Cam și alea un pic. Puteai să joci Clancy-ul. Îi rupeam pe ăștia. Da, și Clancy era ok. Nu am niciun stres. Au. Bă, taci de sene, că-mi faci foame, mă. Beau suc de foame așa în masă. Mă, dă-mi fă și lunita, te rog. Mersi. Hai băieți, că am avansat. Sunt la echipa. Bă, ce buni spereții ăștia, bă. Crezi? Da. Eu ți-am să-i dai, mă. E distractiv, rău să ce triple kill mai dădeam eu. Nivel. L-aș mai juca, dar nu-l joc mai mult de 1500, n-ai văzut, stau să mă juca. Bine, nu mă chinui, dar pierd. Da, e nasol când pierzi, meci. Da, eu vreau să pușesc trofee, nu... Să stagnez așa. Noapte bună, Razi. Salut băieți, salut. Da, ce vrem, tap, 25 de tap. Bă, ăștia cred că-s buni, bă, Aurel. Zici tu? Ma, vine sclavul ăsta pe mine, cu aia. Sau familia, bă. Ăla cu stu de auto, nu cu stu de... Am dat degeaba speratul, e morți în gât. Lasă-mă, Godby, că ne-au disperat sclavii ăștia, nu cu Serge, Rico, Mo... Kenji ăla mă bag în bază, n-am ce dracu să-i fac. Nu, las chiar ceva mai bun. Da, mă, ce să le fac? Ați disperați de aceeași brawler. Pavilion, băi, sclavul, că ai spus sclav, că ai să dau măta. Bravo. O să ne dea bani, un boc ne dă atâta, cred că nu? Lasă-mă, mă, comixul în pace, la te-ți mi-am. Insane Kenji, mă. Bravo. Tu-s mulțumit. Ești mă reclamă, lasă-mă în pace. Și am și pe tine de Kenji. Mam, de unde dracu? Ce dracu, bă, dă-l morții lui, că a dat la superori. Tu ai, bă, Kenji? Dă-l morții lui, că m-au disperat. Pui dislike în morții, mătii de orfan. A disperat, bă, cu al Kenji, m-au disperat orfanii ăștia. Orfani, jeguri infecte și cu nația familiilor mamii voastre, dacă jucați voi altceva. Dă-i, mă, ia dă-i. M-a disperat, natălă, Maria. Ce la bacul? Salut, nouă erezile. Te-am morți, te-ai mă joc morți când ai am să-l cu Rico.
Da, ne se ia de pe la un. Îmi nu fac complet bravo. Mort, când ai măchit după perete, mă, 3 kg aură. Bine, mă. Nu clară, bă, dată. Bă, dar ce treabă? Nu, că chită la mortis. Mamă, ce prost am și-a putut. Met acum. Rico, Surge, Moi, Kenzie, Clancy. Cam asta. Am scos, nu. GG. Am să dea ult, ai bă. Da. Ai deschis am clicat viața fix în ea, Da. Stai, minimă la Frozen. Și stai un pic de corect. Ia te-ai, mă, că i-am dat hype. Da, și mie mi-a dat ăla. Îl bați? Bate în vedere. Bun. Ia da-te-o că mă duc eu cu. Nu o lăsa pe server. A, bine, du-te. Hai, por, du-te. Bine, mă, bun. Bine, mă. Bate și pe ăsta. Îi faci pe ăla. Haide, veții. Păi m-am săturat, mă. A, doi vreo 300 de mani, dragă. M-am săturat, mă, să-mi tot dea traur, să-mi dea de toate, n-am ce să le fac. Mai dă-i n-ai de sclav. Noapte bună, Antonia. Mersi, mă, Rafael, noapte bună, bro. Bun. Așa e, Rugi. Nu te-i pe ăștia, bă, Aurel. La un chidou. Întoarce-te, mă, dacă-l pas pe ăla, că ce-ai din el, băte. Se dă mult de ridu. Când se mișcă după mine să mă întorc să-l păcălesc, a? Da. Deci te le dau counter, bă, da. N-am atâtea hit-uri de... Nu că voi flirna sau mă, te-i joc. Bun. Bun. La mine nu mi-a dat hit. Noapte bună, Michi. Da, n-am hit. Dar am primit. Ia, bă. Bă, mă. Bravo. Bravo, hai. Da. 200 viață, nu moare. Nu, ăsta vine până la mine, brate. Dă-te, drag. Mamă, ce-am făcut? Băga mi-aș piciorul în el joc, să bă, dă-te morții tăi! Bă, ce sta mi-a dat, nu se poate. Da, stop, fără stare, hai, fără. E prea. Un hit, un super. Mama, dacă avea hyper și superul. Pe unde dracu să o iau, bă, că nici eu nu știu. Capa, nu. Eu pe păun de pe. Vino, vai. Ce prost e ăla. Dă-i, bun. Bine, mă. Te salută, dă-mi cenuț. Dă-i, mă. Bă, cu hyper. Bine, mă. Minge. Bine. Minge. Bă, dai bun rău, bă, hyper-ul ăsta să-mi bat piciorul. Noapte bună, Davide. E mult prea pe hyper pe mortis. Godby, te-ai uitat la finalele mondiale? M-am uitat. Câștigă chinezii aia, zic eu, japonezii aia. Aia câștigă leger. Mi-a sidentat pe coia. Bă, vere, ce boți e Zeta. Auzi că ca niște proști. Era somn, cred că. Auzi, mă, de la pe Kevin să se apuce de Brawl Stars și-ți mulțumești. Ce spui? L-ai făcut pe un băiat să se apuce de Brawl Stars și-ți mulțumești. Te respectă, bradere. Ia mingea lui, hai, Godby. Să plecăm pe asta. Bă, în 2020 îi scria lui Madalin să ne dea gift pe Fortnite. Doamne, ce bine se dea. Mi-ai arătat poze. Bă, dar eu nu o pot. Avem aici. Ce joacă de mă dă.
E prea bine, bă, să n-ai delay, mă jur. Și mă mai joc și l-am încărcat și cu toate, știi ce? Băieți, luați-vă iPhone, sunt bune. Eu am 4 ping, bă, e bine. A intrat Ruben pe live. Ruben. Craioveanu. Ruben, care nu mai dă un semn de viață. Ia uzi. Nu te lasă, Recea mama. Gaming. 25 cali, donație maxim 2021, care Recea? Mă joc pe telefon, eu nu-ți. Îmi plac prea mult Toti, că ăla e jocul din Prima. Adică, să te omor. Bun. Păi na, nu te... Da, modelul mai are beef cu Stas? Nu trebuie să am. De ce spun? Băieți, voi ce faceți? I-am făcut. Toată să le-am dobit-o, bă. Am 14 Pro Max. Salut, Gabriel. Cosmin are tabletă? Cine-i Cosmin? Și mergi rapid și o să avea 1330, lol. Am făcut 74k, bă. Yeee! Bun. Și ieftin, mai ai mult până departe, 74, doamne, viața mea, că ți-ai depușat. Nu știi cu cine vorbești. Cât mă joc eu. Camine trofele sunt ultima problemă. Aia da. Bă, dromii tăi vreau că se duce să fumeze cu aia o zălailă. Eu ți-am zis, mă, că eu o laudă pe. Ești meche. Mamă, din Ioșar am dat pe aia. Am vrut să pun un nou. Bun. Mi-a dat double kill. Mersi, băieți. Hai faci vreo 25 de vitrat, de tap. De tap. Puși, bă. Bă, karma, vezi? Bă, karma, bă! Da. Cine dracu erau ăștia? Era frageta cu Andy și cu LSN cu ai. LOL. Și mici rapid. Dar frageta asta nu era hater-ul tău. Cine, al meu? Da. Păi zicea că îmi dă snipe. Da. Ne-a dat. Îmi scrie LSN în privat, dacă zici că a fost snipe, te spap. Bine, LSN, cei trebuie ne-aveați contră, dar totuși. Jucați bine, bă. Bă, dacă te chinui bas, mă, e, bă, Aurel. Focul tău, ale... Mamă, băi, ce delay am pătit, mă jur. Ioi. Voi n-aveți, nu? Nu, bă, e de la tine, bă, Aurel. Mamă, trăi Varneam, v-am venit-o, băieți, chiar la tine. Ce trăiască? De ce nu? Dă-i, dă-i, bă, bravo. Ce-i de-a mă, bă, grăsime pe telefon de la Alan, dă-l dreacu. Zici, bă. Ce delay am, băi, bă. Mă, dă, te descurci acolo? Da. Bine. Vezi că... Hai, da, gol. Dă-i cu trick. Bravo. Cu delay-ul ăsta, ce-i să mă duc? Ăla din Franța, bă, cum dracu a avut delay. Cred că e de la tine. 1300 cu compul ăsta pe pipe. Bă, de-aia să-mi scoate telefonul, cred că acum nu mi se mai încarcă. Bă, Ruci, nu prea crezi că haide eu să mai la fac. 4 dimineața să fac 100. Împreună toate, multe contră ce mi-au ăștia. Ia-o, bă, Lesia. Ăla e mort. Mă, de mă, 4300, mă, morți, mă, te sclav. Nu știu, bă, nu. Bă, cred că ți-a prins toate alea, bă. Ce? Da, găsi. Mă, dar e prea prost cu BB-ul. Știu.
Prost, dar m-a Mor. chiar mi s-a făcut ult. Du-te, mă. Du-te că ești șmecher. Aha. Ia, tu bătă amândoi. E prea prost. Mamă, păi n-am vrut să dau hit, mi-a dat hit din greșeală. Uite spinul, mătii și spray-urile. E bun ăla? Nu. Wow. Minte, mă. Ce fraier ești, bă, sări, du-te-n puță. A, bă, pișa. Bine, mă. Bun. Du-te, bă, Andy, lasă-te că ești bău, te-am bătut. Rău de tot. Și Mortis care brawler bun. Player-ul pe zărin la tine. Asta o să intră în stele. Taci, bă! Uite, Costel, ia, nu Costel. Uite, Andy, ia lecții de amor. Chiar avea în chef de el, azi mă ia și zi lui Ron. Da, mă de live pe YouTube. Mau, ai Dina, bă. Da, și cu Rico și Sări lângă el. Da, bravo. Sigur mă apropie eu de băiatul ăla. Hai că... Uite, păsări, și un câine stă lângă el. Doamne ferească. Ai Dina, mă? Un hit, Ana. Bine că am fugit, bă. Da. Hai că... Bun. Prea de tăbăricul ăsta. Ma. E bun, bă. Ma. Băi. Da, credeam superul, crezi că a ajutat? Nu. Nu să-ți iau morți, mă, Rico, sclavă. Gata, bă, stai că am scris. Scoate. Dar n-ai ce să-i faci lui ăla, e prea bun. Prea bun, bă, Rico, mă, prea bun. Am putea pe fustea al drept până în poartă. Oga, am bătut. Ia dă pe mingea aia un pic să mă joc cu ea. Nu mă duc după ăla. Uite-te cum stă lângă el, bă, uite-te cum stă, bă. Bă, zici că e copilul lor, mă. Dar l-am văzut, vere. Bine. Mergem ăsta. Ia-o, bă, la bot. Ce-o dau eu. Aurel, ia-o. Bă! A intrat Aurel. Păi, nu. Nici aici. Dă-te, drag, că m-am lăchit. Dă-i. Triple kill cu aia, dă-te, drag, că-s prea bun. Da, Aurel. Și cu salam pe telefon și cu dățat. Așa, Cristi. Asta e mea, cu salam pe telefon. Dă-te așa, vezi capitan. Prea agresiv, bă, să-mi bat piciorul în el de Rico și morții lui, mai am răbdare. Știi tu? Bă! A pișat ăla pe Costel. L-am lăchit. Dă-i, mă, bine, mă. Hai că i-ați bătut, frate. Ăla e, mă. Dar nu-mi da mie, că eu n-am Dar nu-i viață. da pasă. Nu te mai duc, stai că nu. Așteaptă-l pe Costel. Bine că te-l acum și te rezolvă. Am superul, stau calm. Ce-o dau? Urmă cu tine. Nu mi s-a dat tot. Bă! Dă-te, mă, că-i dau un hit-ul ăla. A, dar stă la perete, sclav, n-am ce să-i fac. Bine! Bine, bă, Aurel. Bun, mă. Ia, Aurele! Bravo. Ce jucău și Madalin. S-a jucat. Dar cât au ăștia? 1200? Războți. Acum au toți peste 1200-1300. Da. Da, Ruci s-a scumpit peste pe Haidei? Tu încă te mai joci jocul ăla? Haidei, că ăia, o pe ăla. Da, Ăla se mai joacă. Fiecare cu jocurile lui, brother, cum a apucat și pe nebunia pe scoaba asta, de-am băgat bani și nu pot să mă las acum. Dar nu poți să-i dai refund?
Nu, cred că poți dai la tot din spate. Mamă, să-ți iau Shelly-ul și familionul cioacă. Bă, am găsit schemă nouă de fura, bă. Ia zi. Nu zi pe ăla, când fură ăștia conturile. Nu e al dracu. Ia-o, mă, dă. Bravo. Da, Sorin, erai pe tot. Mă dă jos până mâine la... Hai, că... Aterizat la Bibi. Bine, până mâine când? Până mâine, joci? Adică? Eu joc statuna. Până dimineață? Joci? A, până aia. Te stai disperat, mă. Nici nu-mi bag capul, bro, vreau să fac 110.000 și atâta. Nu mai, n-are rost mai mult. Mai faci până dimineața. În ritmul ăsta facem până dimineața, așa e. Uite, în ritmul ăsta, eu versus ăștia, egal măcrați. Da. Mamă, Willow, bă, măcar. Bă. Mamă, ce sclavi sunt ăștia. Ți-a pus ora. Uite bă, că stau la perete, bă, și că tatuită. Ei stă lângă ăla și că e copilul lor. Da, GG's. Mă, dă defensa. Bine, mă, Aurel. Stai că vine Costela. Bă, sper să te omor, bă. Ce sclav e la păricul cu aia. Ce să fac, frate? Că nici eu n-am damage, n-am nimic. Mamă, stai bă, că am speed-ul, poate fac ceva. Bă, ești la bă, Cristinatorul, eu nu zic nimic. Da, uite, de ce mă joc. N-ai mă ce să faci, băieță. Retarzi de oameni cu meta, bă, băiatule, bă. Ăla mai pune și like, bă, ești muis rău de tot, bă, sclavule, bă. Sclav jegos împuțit. Orfan fără somn jegos. Mamă, bere. Ai morți dacă vezi altceva. Hai că poți să-i bate, mă. Păi mă bate Clancy. Mă bate Pentru. Mă bate Bazu. Dacă îmi fac ultima pe toți trei. Frate, și cu parte. Dăm o pasă, frate. În loc să dea gol normal, el dă pe 3. Ce mai are un... Mă bătea, mă. Păi da, da. Bine, omul. 5 ani spamatul, uite, aia tot nu metatul. Iar mă întreabă David de la mă, bă, dar vouă nu vă e foame, sete? Bă, sete nu mi-e știam sucul lângă mine. Bă, ăla vrea să ne aducă de mâncare, bă, și nu... Îți mai bea fratele 5 ore aproape. Acolo să-mi aduci un mei. Toată, eu mân. Bă, da, m-a bătut. S-a ferit de jump. Piș. Aaaa! Bă, în stânga, bă. Ce mi-ai zis, mă, idiotul? L-ai văzut? N-am luat gol. N-a luat gol, doamne. N-a plecat de Rigu. Încă nu. Dă-i hai, bun. Dă-mi aici. Bă, ești nebun la cap. Cum a ajuns mingea la bălegarul ăla? Pase stânga. Ia-o, bă. Am luat gol. N-a luat gol. E fratele Madalina. Bai, frate, bă, nu se poate și ceva, îți dai la stânga. Da, are, de când are 2 superuri. Deci, când a venit Adi. Ia dă-te, bă, că le dau așa. Slavă. Și mingea, bă? Aici. Bă, ce faci, mă? De ce dai superul?
A dat la 15 bubblegum-uri, cu aia erau 6 bubblegum-uri. Nu mai știu pe unde să iau. Numai 2 de hyper, bă. Eu mi s-a dat hyper-ul. Dă-i mingea. Doi dracu, dă bot. Ia, dau și pe ăsta. Bă, dacă mi se dea hyper-ul acolo cu aia pe toți 3. Bă, m-a speriat bă de bubblegum-urile alea, vrem în jos. Am apăsat unde am prins. Te joci PUBG, Andrei? Mersi-mă tot noapte bună, Mihai. Bă, ai văzut că s-a pupat Ezechiel cu aia, cu gagică-sul. Cine? Doamne, ce trânge copilul ăla. Cine s-a apucat? Unul Ezechiel, are gagică. Am văzut mă gheiuțul ăla. Trompetele ăla, dracu de jos. Iar aceeași comp, aceeași chestie. Moe, bă, da să mă... Da și pe mine, vere, mă jucam cu lapsa să ducă 2K. Mă, abia am intrat în novela mea, mi-a dat moe, bă, să mă joc. Da, mă, da, disperați de compost. Cu Lepșa? La Leapșa, da. Lepșa. Și Zana la nu știu căuta pe bebe, oricum. Du-te pe seama, dă de gheci. Ce să-i fac voierile? Mă bate Kenji, nu? Mă morți, măti, că am dat... Salut, Cristi. Salut, Cristi. Bă, jucătorii de Bravo s-au altceva, bă, băiatule, vă spera, băiat. 6-7. Trecu să ia, frate, cu compul lor, cu tot, că același lucru joacă, n-am văzut așa ceva. Deocamdată nu, că răsătă. Hai, dracu, să fie. Bă, ce nu știu când o să mai postez. Trebuie să iau și eu pe că a venit. Eu ce futu-ți Dumnezeu. Stai că vin. Bravo, bă. Nu, că am fost eu prost. Te-ai speriat cu taină mai, bă. Nu, m-am speriat de pic. Am timp, du-te, dă-i deși. Bine. Eu tot ce sistem are. Păi, ce le-am făcut. Deci ce mai fac? Bă. Bă, dar câte bubblegum-uri, Mamă, iar nu mi se dă ulta. E godin. Ce a făcut, mă? Să dă golul ăsta, au scăpat futu-ți rasa, mă, Tibibi. Mamă, ce porcărie, bro. Mă duc peste tine, mă bat. Eu mă mai joc. Mi-au dat knockback și bubblegum. Mi-a stelat în caș, mi-a și ăsta knockback. Cu Bibi-ul lui disclave pe cine. Disperat de bubblegum copilașul ăsta. Uite, iar îmi dă mă ultă și nu se dă. Bă, dar sărmanul ăsta pe Bibi, mă, dis. I-am dat în cap. Bine, gol. Nu mă joc, mă, cu înainte. Aha. Bagă-te, bă, dă-i dracu. Bun. Să las 1200, mă. Nici nu știu. Dă-i, mă, dă-i să-l fac. Dar de multe contre, mai mă enervează de mă. Uite, iar mi-a dat un traur, de-aia și baterii. Ok. Bate ok. Păi eu nu-l bat, aia e problema mea. Nu mă apropii de traur. Degeaba traur să le-am contra. Ia, bă, bine, mă. Nu, futu. Ia-l în gol, nu? Da, bă, futu-ți morții, mă, din gât. Am văzut atâta Kenji în viața vieților mele și atât, adică au futu-ți morții, mătii de Rico și de Brawler și de morții tăi. Da-l, bă, morțile. Avem așa. Ghege.
Ce să dai, frate, ghege, că nu mai am. Ce nu puteam să-l dau să la boss. N-ai cum, frate, sunt terminat, sunt distruși, sunt ultimii oameni. Dă-vă morții, ce de sclavi. Chenjul vostru cu tot. Știi ce zic eu, mă, ia să duce 1350 înapoi, duc și ăsta 1200, ne schimbăm iar cum. Da, luăm. Ia mă, iau eu moi, hai. Mai bine băgă mai low. A, nici nu mai am răbdare, bă, să stau, crede-mă. Să stau pasiv, să micar superul ăla. Ma. Da, ia și batelul și moi și parasa mătii mortis. Bravo. Sigur. Da, eu le dau. Bine. Azi proști. Nu. Mulțumesc, bro. Am hype-uri deja. Poți să te bagi la minte? Mamă, pe mine sclot, doar. Am zis că a plecat ăla cu mine. Ia, dă mingea. Mie. Da. Au te bubblegum mortat. Ia uite-le. Uite-le. Sunt morți, mătii, să-ți fudă joc. Pe cine vreau să fac ăla cu moi? Lasă-l. Ia, bă. Da, unul dreapta. Înțelege niță, David. Mă, dă Zeta sau Isca? Ce spui? Zeta sau Isca? Zeta. Da? Așa, ca și... Nu știu, bă, în trecut îmi plăcea rău de Isca, dar s-a stricat rău. O să fie meștare oricum. Îmi plăcea rău de buil ăla. Dar sunt curios, nu cred că o să fie best of 5 mâine, mă, cred că tot best of 3. Sau poate best of 5 să bage deja de mâine? O să dureze mult, dracu. Mă, dă, zi-mi și mie, eu pe cine bat din toți ăștia? Ne descurcăm. Ce e divin încă afară, te-ai schimbat. Asta nici nu joacă. Păi nu, mă, că la Android că le dă crește, auzi. Nu, să-ți iau. De-al bat, mă, pe ăla, mă, jur, mă bat. Da, așa. Voi descurcați-vă cu ei. Ia, averi, hai, bate. Dar fuge, fără aer. Mamă. Bravo. Pot. Mă dă. Aaaa, căcat. Și-a mai dat super. Ți-ai dat și ulta, băga mea și piciorul meu joc. Bă, dar cine sari, bă? Are la superuri să mă piși pe el. Da, ai mă, ce faci? Cel mai mare sclav, este omor cu tine. Mandatul. Mași, după aia. Uite ce prost el. Toate mintea cu partea lui Mădu. Da, bagă aici. Iau, băgat. Dă-te. E prost. Nu! Mingea. E prost. Iau. Bine. Ce? În gură de-l când Bine, da. Ce mă, scuși mai bagă? Mamă, dar și tu joci în 1560? Păi, ce să jucam? Ia să nu sărci. Bă, dar matchmaking-ul e același. Da, cam așa. Ai și 1300. Îmi bat piciorul. Mi-aș fut un daim, bă. Bă, dar cine vă ascultă așa tare muzica, brother? Bă, dar mă dă nu ia copyright dacă se aude? Nu e tare. Bă, da, dar se aude cât de cât încet. Ah. Maha, hai că ai din bă, pe ăștia trebuie să... Bine, cred că mi-au dormit oamenii pe lângă. Da, e în live cu
Ce bă, că eu am adormit când făceam la ești prost. Ești mai prost. Bă, băi, am adormit cu căștile în gură, dracu, sfăream pe acolo. Eu nu am cum să adorm pe scaun, apoi să adorm pe spate. Păi dragă, eu joc din pat. Tu joci din pată, iPad de gaming. Pat. Bun. De ce mă joc din pat? Auzi, vere, eu Basi joacă toată ziua LOL cu asta. Da, știu, LOL și canal, Da. Hai, vezi, am băt pe toți. Uite, așa meciuri, da, să ne mai dea. Să schimb Darilu? Hai bă să schimbăm mai low, bă, frățiorii mei. Da, ai drept. Low, ăsta e sus. Iau Lady în Lauri și stau Trower. Atunci iau eu Gale sau Otis, e bun? E foarte Otis. Nu vezi, l-am pușat eu. Da, am făcut 1500 pe Otis eu. Abia, hai. Asta îți găsesc Lady în Lauri, mâncați. Hai. Mamă, păi stai mă că iau Gale, da, că n-avem damage după. Bă, mă, brother, de mai înce muzica aia, că mă rupi. Tare. Se aude, da. Mai stau, bă, Darius, destul. Până nu mai am niciun chef să mă joc, până nu mai am chef. Până când mai stai Gaki? Nu știu, că nu mai am chef deloc, că nu mai am chef, m-am enervat, l-am închis. Bă, pe ăștia trebuie să-i spargi, bă, Aurel. Nu, mi-am ăsta conta. Da. Vino cu băi, fraiere, unde fugi? Băi, fraiere, ce nu? Vino. Du-te-l pe ăla, merge linie dreaptă. Eu iau-o, bă, Aurel. Nu e 7H, e Godby. Auzi, Tot nu mă atunde. Da, înapoi, că ăla și m-a pus în stană de ăla. Ia-o, mă. Deci 108.773. Mai mult de 110 minute pușesc, ba, picioronei. Nu? No, nu cred că are rost. Mie să nu mai ia local atâta, să nu vină să scad, știi, dar nu mai are cine până joi. Până joi, dacă fac 110 minute, cred că mai vine cineva din cei care spaci. La o cabă, Mariu. Ăștia-s boss, dă-i dracu. Ne vedem mâine. 110.000, 111.000... 111.000, dacă aș face numai 111.000, 111. 1-1, da. A rătat top. A? Ăsta e contul tău, Andrei, top. Da. Ia, poți să te-ai hotărât să joci? Da, dă-l dracu, famei. Ce nu mai e în cealaltă? Nu văd. Da, ce prost e ăla. Bine, mă. M-am dus. L-am bătut. Pas. Stai că n-am hit. E prost, mă. Nici eu n-am avut hit. Cum n-aveai hit? N-aveam verihi, că abia bătuse moi. Era și 2000 de viață. Dar las că e prost ăsta. Mamă, bilei pe hit, putu-ți rasta în gură de joc. E prost. Mamă, ce bine. Păi, n-am niciun șans să mă joc. Te văd. Ia stai. Hai, da. Eu nu înțeleg cum puteți să scădeți. Da, la hai, pe rog. Toată Mondiale. Toată. Nu am făcut. E prost. Doar el. Hai că am aruncat-o, bă.
Nu, am la mea. Da, e bun Mortisul, Ștefan, mai ales cu hypercharge. Vine, mă, dă-te, ia-ți-mă. Face figuri netul, bă, nu înțeleg, mă, până acum merg, să-mi iară, rasa lui să-mi iară. Păi ești la Digi, mă, nu? Da, bine, ai pa. Ce dracu? Îmi iau Digi. Ia uite cum se mișcă, cum mă mișcă, o, te relua. Bun. Ia-te, bă, așa că-i... Mamă. Ăla e. Eu dau pe defense, eu fac. Bă, Madalin, vine acum. Bă, ce... Ia, bă, aici. Bine, bă. Îi dau gol cu aia? Bun. Mamă, ce m-am speriat. Hoțu, are gumă, hoțu. Bă, stai așa, bă, că trebuie să fac ceva. Un minut, stai să dau restart la joc. 10780. Lua, faci Digi un șoc. Bă, Ștefan, astea sunt exclusive de Halloween, ar merita unul să le iei. Dar la Angel vs Demon, dacă o să vrei skin-urile, trebuie să bagi bani la greu. Dar unde pușează, mă, ruptul ăsta de foame, bea, mă? Pe 3v3, pe 5v5. Pușează, încă pușează disperat. Eu la... dar și care e faza că e fata asta? Uite-l pe ruptul ăsta de Bobby, 5300 pe Frank. Da. Tu scâinele, mă. Izana e fată. Sunt curios dacă joacă acum. Acum joacă, avea 5-5-5. Păi nu văd. De ce, e la prieteni? Da. Gata, vere, reveni și hai pe joc. Parcă o aveam, ia să văd. Uite-te din friendlies, că poate băgui. Nu am, nu. Eu te-ai pe ăștia, bă. A, da, așa e, Rigi. Îți iau familie, bă. Da, zi. Mamă, cum e de omul ăla? E insane, mă, bă, insane, mă, e, bă, pe de mic, mă jur. Nu vrea să-i facă băiții de asta mult. N-a fost o idee bună. Dă-i și lui ăla. Mamă, unde m-a putat? Mamă, vere. Avea un micat de aici, tu știi, de Bine, vere, tu-te, că-s doi. Bine, mă, Dalin, dă-i. Bă, de la morții ceva bălgam. Ireal. Morți în gură să spude ori. Le schibați, sus. Da, mă. Uite până la măta în gură. Nici eu nu mai pot, bă, nu mai procesez efectiv. Cred că stau până la 108.800 și gata, mai pușim și mâine, brother. Da, el ai plăcut. Că e jales. No, ia și bate pe ăștia, du-te, nu să bate și 100.800, mâine facem 108.000. Ai văzut? Au silver, mă, la ranchete. Da.
Uite, bat surf cu Mortis. Ia uite ce bine. Bine rău. Aici, băi. Cel mai prost. Ce-a căzut vreodată. De aici în dreapta. Părliți, degeaba aveți cobra, aveți părliți rău. Părliți rău de tot, ca părliți. Stați și joc. 800. Mai să facem un 108.000. 108.800, 109.200 și ceva dacă e pe luni să termin, dacă e ceva. Nu prea ai pretenție. Ce spui? Nu prea ai pretenție ca mine. De la trofee? Da. Păi nici nu are rost, brother, nici nu mai bag cap. Să fiu un top local acolo ca să-mi vede din spate careva, dar ales. Uite bă, de la kilometri îmi dă la un mini. Nici nu mă mai interesează. Deja mi s-o luat de puși de trofee. Și crede-mă că pe cuvânt e mai bine să creezi content, să postezi episoade decât să pușezi la trofee, că nu încântă pe nimeni cu nimic. Mai bine fac un episod în care prezint niște lucruri gratis și cum poți să deblochezi recompense decât să pușezi 1000 de trofee. Eu mi se beam de kill-ul, mă dea kill-ul, bă, Ești to. Ei, Rica și cu rața ta. Am luat-o? N-a luat bă. Era bine să fii scăpat. Ada deși. Te fum. Pleca. E bine rău. Bă, ești nebun, cum draie coada pe lângă mine, mamă, deci nu mai suport, veri. Nu mai suport, când îmi iau asta, uite și ce-mi dă. Mă pici. Seventeen, bro. Eu chiar am șansă ăla, m-a gândit asta. Cât am șansă? Da. Ba, sau stumpă. Ia, cât am. Mamă, m-am 1174. Dă-i să-i duc 1400 sau 1300 măcar. Pum, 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 pum. Da, să mă joc. Dai colțul, bă. La asta ce rămâi fac? De acum a murit ăsta, cum te-a bătut, mă, Bibi? Mama, că era ăla, mă. Nici nu mi-ai aici al ghete. Ui, 0 shield îmi dă vere. Aici, bă, te-ai zis. Bun. Ești cel mai mare fraier de copil de clasă.
Bă, scoate mingea, scoate mingea. Acolo. Băi, ce predic bun am dat, mă. Da, dată la mine. Bravo, Madalin, rei. Bă, ești nebun? Bă, de rău, Doamne, ferească-mă. N-aveai hit, nu? Da, n-aveam hit, nu puteam să dau deloc. Am fugit vere. Doamne, și bate cleanse-ul ăla, cum ai avut. E ce șans. Mă, dar dacă bate cleanse-ul, dă-n gol. Ce să bată vere, că ale era un speed. Bă, de slab, sunt tot să morți, nu trebuie să scutați și mâini, deci de Futu-ți morții, mătii. Vai, cât de enervant poate să fie Frank-ul, e real. Trebuie să scoate mingea aia acum. Bine, oricum nu i-am Vezi că sunt amândoi cu aia. Sunt aici, am băut. Fiate, mă duc la minge. Bată-l racu, ce predic de futui. Da, bă, să-mi fac. La minge. Bagă-te la minge. Bagă-te, scoate, cum s-o plec. Doamne, toți morții, mă, Frank. Bă, să-ți iau toți morțișorii, ce-le nici în pulă. La bă, 305. Dăm golul ăla. Bă, trebuia să-mi dai mie, bă, Aurel. Ce-ai zis, mă, sclavule, să te scot, ți-am scos-o. Păi mie cu aia n-acolo, că l-a dat superul. Nu sunt morți singură, că n-am și o cleansing, mă, maxam, să mă joc și o cleansing ca un disperat. Bă, ia-ți tu, mă, ia-ți tu. Nu, de mă, ăsta. Sau fii atent, nu. Dacă eu mă joc, tu te joci și tu un guild, ce faci, nu ne bate nimeni. Bine, mă, hai. No, perfect. Dacă noi nu știm 10 la rând, e cel mai mare frag. Slow? Eu, hai că am luat slow. Nu, ia slow, mă, ești prost, ia ăla de lipire. Te lipești de perete. Lasă-mă. Uite, bă, că pot... Normal că mă ești că și sclavul ăla. Da, ho, mă, că-i bate. Da, ce, nu cred că nu-i fac. Uite-te la ce pasiv. Uite, bă, că l-am bătut pe ăla, dă dracu de bă. Bine. Bun. Doamne! Nu, pe ăla, da, nu mai pot pe ăla. Bă, David, cred că știi un ban. Uite, tu drac. Ia dă bă mingea. Mersi. Mă joc la el un pic. Bă, vezi care e superul, măi. Să mor de știu ce să fac. Ce dracu făcuși, bă? Nu joc la el. Iau. Da. Bine. Vărmi pe ăla. A intrat King. E God, bă. No, deci vărmi pe ăla e ne. E King. Mai să niște ăia pe care nu știu. Groot. Uite, altfel de câini. Hai tu pe ăla. Bine, mă. Hop. Nu se poate. Kick torpilă degeaba.
Am 14 pro. Neața, Gabriele. Am 5 ore pe ziua de azi. Eu băi, cât mă joc pe live, să nu crezi că mă mai joc chema. Cât mă joc pe live, atât mă joc. Toată ziua. Nu vezi, m-am jucat 10 ore, 10 ore m-am jucat numai pe live. Așa șmecheri, bă? Dacă mai băieți că am o oră m-am jucat. Nu ce până. Uite câte ore am de la. Am 5 ore și 14 minute. Atât m-am jucat. Bă, Emi, posibil să fie de la net, bă, nu neapărat de la telefonul tău. Cu 13 și ai bun, bine, e 13 simplu la tot. Și Costel are 13 parcă, nu? Simplu. Da, Costel ca pot. Costel are și pe drag. Ce mă, tu ai direct? Nu. Nu are vezi, e de la net sau nu știu. De la net, contează mult netul pe jocul ăsta. La delay și la dăte, contează foarte mult net. De mapa, eu te poate mai fac. Mergi. Nu, și-a pierdut contul mare, că e prost. Da, băi. S-a întrebat. Cine? Dacă ți-ai văzut contul mare. Ia du-te treacă tu pe tine, bă, că mă... Mă duc. E frate, e prieten. Băi, dacă zici că nu vrei să fiți prieten, bă. Nu vrea, frate. Dă-i, mă. Ce dreacu? Nu poate, bă, ce tu, bă. A, da? Am zis că sparte la poartă. Am gândit prea departe de tot. Da, bă, Alin, de ce să nu mai pot? Da, DJ ăștia niște sclav, că și-o mai am delay câteodată. Delay de la mare. Nu, și că nu plătești ca abonamente, plătești pe ta. Da, nu știu cât dă pe abonament. Asta, plătești. Am vrut să-i dau... N-asta aici, pe mine. Mă luam pe perechi, să văd ce te fac. Bun. Ați proști rău ăștia de la zice oricum, să știi de la noi. Mereu am avut acolo. Asta am vrut să mă fac. Nu știu cine a schemei pe văd, dar a schemei bine. Nu m-aș, mamă. L-a făcut bine pe fraie. L-a făcut bine. Păi sincer, dacă îți dădeam eu schemă de cont 100k, mă băgam să-l vând. Dădeam pe 300. Bă, îl dădeam pe 300 sau pe 500 de euro. Nu, că nu prea-mi păsa. 500 de euro dacă îl dădeam, era fericit. Fie pe 300 dacă îl dădeam. Mă puneam și zineam acum. Ce să fac? Îmi dă de reacție. Hoi, contul ăsta e mai bun la power decât al meu, bă. Aurel. Bine, da, Aurel. Dr. Paul. Bă, ești nebun, m-a luat bun. Tot bine pare contul Andrei. Du-te, bă, încolo. Nu știu cum e crează la asta. Am cu hype-ul, ia marș. Ui, frate, bravo.
Ma. Ăștia Dacă mai pun și ăla la predictor, mă, dă. Ce o să zici? fac 1000. Dacă mai pun și o predictor de ăla, o să fac 1000, dacă n-am pus în primul Da, rând. eu zic că lejer. Da? Să-mi pun și eu în avis, sau și fac drop. Sau ce mai mare. Deci, bă, vezi că e și legendar, bă. Da, drop legendar, așa e. Uite. Nu, ce m-a aruncat sclav. Nu găsești. Dă mingea, bă, că ți-l înghet. Nu, mă, dă, cum se dă? E lock-in, winter arc. Te-o prea bine, mă. Ce mă? Și prostovan. Ce trebuie căutat acolo, nu înțeleg. Cred că era cercat cu De ce să fii dus la alergat, nu știu. De BS, mă joc, date din 2008. Da, da, Bogdane. Nu știu, Pavel. Nu că e poști. Ăștia eram noi, acum 10 meciuri. Da, aveam nici sardini de acolo. Nu erau. Dacă îmi fac o ultă, dacă veni. Bravo. Vino, mă, vino. Chitorico. Bă, dar băiatul ăla-i toți oameni, îmi place de... Da, dar un trăur e foarte buboartă asta. Bine, Baurel. Bravo, bă, Răzvan, de am pierdut 6 conturi ăsta. Puțin, mă. Îmi cer Răzvan, eu am în 2020 și am 7. Știu cum o scoate o grămadă, Bogdane, dar să am recordul pe profil. Ăștia ne bat. Ce-ai mortul. Ba, nu, m-am glumit. Nu ne bă, că au bat. Nu știu prea disper, nu. Cât-ți morți, mă. Bravo. Bine, mă. Stai lângă mine, că îi dau o tornadă dacă vine. Dar nici nu trebuie. Ma. Ia spargi, bă, dă-l dreapta. Peretele, perete. Știu, bufule. O să dă mâine predict, o spun pe Instagram. La început de live-ul, face live de la 5. Nu mai am dat. Ce challenge de pierd la plece? Am 6 fani. Băia mare. Bă, vorbesc mult. O, mă. Bă, am dus dintr-o parte n-am. Hai că vin Berk înapoi, nu te doar de mine. Nu cred că era vere. Iau. Bine. Da, aici. Ăsta cultă, te rog frumos, te rog. Mamă, hai pe vieții. Bravo, frate. Nu futu-ți. Ce facem ăsta? Se distrează el. Futu-te, dracu. Nu futu-te. Aplic? Hit? Aplic. Bă, ești prost, dă-l, Recu. Cum a fugit vere? Noi sau ăla? Băi, un noroc fantastic, bă, de speriat. Ce-ai făcut, bă? Mi-e prins. Da, am pierdut. Tu-s morți în gât. Nu se poate, mă. Bă, ce-a făcut un bas, mă, bă, tu-s Dumnezeu. Va juca, bă, acolo, ce pot să zic. O, și de Brawler în 35.
Mă bate unul care n-a trecut de el unul în power, doamne. Toate sabile posibile. Clancy, Rico și cu... Clancy, Rico și cu... Wow. Fenomen. Mă tric. Ce bă, cine se face? 1200? Te bate. O te mai bate pe lumea asta. Bate. O te mai. Era normal că va da superul. Vii, bă? Hai, veni. Ce dracu, de ce? Să-mi tăia până în partea ce? Ce încă fugeam de el. Nu rog, Rico. Mă bag la minge, mă, eu. Bun. Mersi, Răzvan. Păi, ce cred că să stau pe chiar o spuneți mie, s-a făcut golul ăla. Iau. Asta-i? Ai murit? Ai murit. Nu, dă-ți-la, mă, mai bine. Și trebuie mă și carcă asta viața în continuu, dă-l în morții lui. Sclav, rog. Dar nu și-a luat, mă, năr. Nu și-a luat, nu? Nu și-a luat nici pădrea. Nu și-a luat nimic. Bă, dacă îl văd pe Frank pe ăla de la Brawl să-i dau cu un cașcaval în cap, cu chelia aia. Bă, să dă dracu de tot. Are ăla la bani, stă pe... Da. Stă pe ăsta, pe zi să zic. Pe mormane de bani. Dracu. Are conturile bancare pline. Ce e rup de set. Da, bă, că am hyper aproape. Ia uite, uite. Nu futu-ți morți, mulți, că n-ați ulta, am dat ulta. Bine, cătăluși? Da, m-am panicat. Bravo. Salut. Mamă, dacă nu le dăm gol aici, suntem boți. Ce gol, mă, să-i mai dai uite de tine? Dă-mi și tu, toți morți, sper să mori, să faci cancer, toți Dumnezei, mă. Prea de tot Kenji, bă, vorle, bă, prea de tot. Ești putu-și boțila. Boțila. E scriptoare asta. Bate-mă. Oi, coi, mamă, ce mi-e nervează. Wasabi, o puli. Bine? Ha, baule.
Nu mai am nici răbdare. Bine, bine, dă-i mă! Bine! Bă, dar am piege cu aia și ne bate bază. Hai. Nu ne bate, nu ne facem nimic. Bă, bă! Bă, trebuie să șutezi, mă, prost, care ești prost, mă. Pe cine, mă? Că nu știi să te ferești de la tine, ești prost. Te băgai măcar de scutei mingea, Andreea. Statistici am avut. Ia uite-o, mai primim câte o recompensă. Random stat drop. Ne dă câte una ca cu țărita. Mi-a dat rar. Ăsta? Rar și la asta. Ce vrei cu ăsta? Nu știu, Dale, Bogdan. Bă, aș prefera mai degrabă ăsta. Da, nu l-aș cumpăra. Cam de asta. Dar ăsta e mai fain decât ăsta, nu știu, cel puțin mi-e place mai mult. Am 14, probabil, ok. Uite pe ăștia ce joc. Să nu te duci pe taram, să fii fric. Pe eu la pe tara, bă. Cine, mă? Barley. Ce Barley, mă? Asta, mă. Nu te ești prost, mă? E de acolo al nostru, bă. Bravo. Hop. Bună schemă asta, mă. S-a căcat îmbrăcat. Care asta? Poate Ia-o, bă. Te-au descurcat. Au ce pase bună, mă. Abosit, bagachi. Mor peste mine. Ia să-ți mai iau o gură de sucă de aia, nu dau bă chestia așa. Mai fac eu giveaway de dau, da, poate mâine. Bă, Godby, a zis King să tălăși. Da? Da, nu știu de ce, dar așa. Nu e prost. Poate fi. E. Hai că am băgat o muzică, acum și-mi dau drumul înapoi. M7. Ce dur ești, bă. Ai zis pe asta? Am zis că nu dau Da, Marese. Nu știu că vrei să-mi bag pe mine. Este mult. Bun. Eu ți-am zis, nu, de la muzică, de la succes. Da? Că dacă ai o muzică bună, ai chef să te joci. Dacă n-ai, nu. După ce bei o gură de suc să-ți iei energie din nou, îi dai drumul. Bine, bă. Bine, bă, Godby. De? Jagoba Arasate, Salata. N-am schimb pe gay cu aia. Trebuie să iau unul. Quick Buster ăsta, nu? Nu știu, am multe skin-uri pe heal. Dar mie nu-mi place să mă joc heal. Eu aveam merchant cu aia pe contul meu, bă. Cu ăsta. Ăsta e mai bun. Cel mai bun player din România e Gabi Gheață? Da, am pe măsa. Semnul întrebări. N-am să răspund la această întrebare. Eu pulă ăla, bă. Bine, știu eu că nu e top. Îți zic eu cine e, bă. Eu mi-am tot cu Gabi. Ăla e 5 local, bă, Iulen. Cum era? Telegrams? Stați în moldoveani?
De ce Moldovea? Stase rus. De ce Moldovea? Terry Salsa. Așa a făcut. Și-a vândut cuptul cu ăla. Bă, dar ăla era singur din România cu Prima Cerino. Cine e cu Prima Cerino din România? Kerry. Kerry? Atât. Atât, în rest n-am mai reușit nimeni în România să ia? Nu. Bine, lua Filip, dar nu cred că a jucat. Greu rău, mă, să câștigi Macerino ăla, mă, să le ia dracu. Joacă ăștia de foame toți la el. Păi Goa joacă tot tema aproape în fiecare... Da, știu, mă, joacă tot joacă toți de rătavă, să dai că să-i bați. Practic e un antrenament pentru ei. Guesti ăla, mă, Guesti ăla e robot, mă, ăla ia mai mereu. Cu ăla-i copil în pula mea la... Păi pe Guesti ăla l-am bătut, mâncați-și parul tău. Guesti ăla, Guesti. L-am bătut când am jucat cu Brawl nou. Deci petard ăla, Guesti ăla ia într-una Macerino. Doar are vreo 14 Macerino, dar nu treacă. Păi ce așa bunii? Ăla și când se cacă, visează Macerino. Păi și de ce nu e la campionate, frățior meu, dacă e așa bun? Are 14 ani, 15 contract. A, n-are voie? Nu are voie. Nu trebuie minim 16. Băi, ești nebun, face 16 ani, cred că l-a rupe. Da, se joacă cu Mauri, cu ăștia. E bun. Bun. Joacă, mă, copiii ăștia de spam. În ce top e Madalin global? 200, cred. Nu? Ce să fie? În ce top ești global? 226 și all time mi spune 206. Bravo, mă. Bă, Hira s-a băgat în Thunder cu aia. Hira? Da. Tu mai ești în Thunder, mă? Nu mai. Păi m-am scos rădată dacă nu mai am contul. Păi de ce te-a scos? Păi nu mai este eu pe contul ăla. Bă, dar ce-mi place să mă joc cu stup, băi. Bă, tu chiar e brawler de skill. Da, că știi să spamezi ult aia, ești cel mai bun. Regele modul. Da. Nu, ce piratul. Mam. Stai tu pe dreapta, bă, Aurel. Dar ia stai tu, mă, și lasă-mă bine în față. Nu stau eu cu mă. Bine. Dar tu știu că ai băpăricat între ei. Mama, am burit pe hit imens cu aia. Mă, futu-ți Digiu. Așa ce are. Ce bătă. Hai să mă aproape de când spamne tot. 10 le-a sărit tot. Bun. Bun. Da, iau. Eu n-am cod pe shop. N-am cod pe shop. Are Madalin cod pe shop. Păi da. Codul Madalin pe shop. Vreți să nu uitați, dacă para să-ți ofertă să faceți, Madalin pe shop. Când bă? Aud aia cum vorbești pe online, cred că ți-a tot. Mă aud aia că le înjur toți morții, toți răniți. Îmi dau aia bani și te pe joc. Ce cod să-mi dau? Nu e vorba de asta, e vorba că trebuie să ai activitate și să ai încredere în tine. Da. E cam cel mai mult. Că la ei e și problema ca să nu dea league la update-uri, știi? Să nu bage toți copiii. Că așa s-au pișat pe munca lor.
Dacă bagă câte un copil acum, câte un copil, iar, la fiecare de dai seama să strice update-urile copiii. Deci avem un update. Bun, distracție. Prima, băi. Avem un schimb pentru Prima. Eram în cer, așa o schimb. Da, vine un brawler sărâț. E ca la mea. Bun. Aparent sclavii ăștia de la Brawl Stars. Să vedeți, mă? Vă dă și de mâncare. Mamă, ce mierda. Băi, de la ce hypercharge. Am pus codul. Ce bine. Bă, până la 10.900 joc și gata, ba, picior. Bun. Chiar mai trebuie să postez și episodul pentru mâine. Aurel, mai joci? Nu. Niciu. Până la 10.900, am zis până la 8.900. 10.900, what the heck. De unde să știu, bă, puteai, bă. Ia, am de bă. Deci, că ai vreo 3 de titluri. Nu, să zic și. Dublează și pe mine, clar. Du. Bun. 51 ai, bă, bă, dar disperat ești, bă. 51 de titluri, bă. Cât ore, bă? 51 de titluri. Oh, am înțeles. Da, scuze, bă, tu mai dormi? Bă, la dormi ziua, bă, auzi, că noaptea nu doarme. Da? Ce faci? Dar tot poți să-mi dai acadeaua, să știi. Dormi și ai și școală? Nu, timp de 3 dimineața, sau nu? A, bine, mâine sunt. Azi. Ma, uite-i pe ăștia, bă, Aurel. Aha. Aurel, du-te dreapta, mă duc eu stânga. Bine vede. Hai că da, te-au auzit. Aurel. Te-au auzit, bă. Da. Bă, Aurel, m-am pișat pe unul. S-a pișat și acolo. Cu barchiul. Bine, mă. Bravo. Dă-i l-ăsta să nu-i faci tuturor. A, și vreau să-mi fac așa. Nu ne trebuie tot. Nu vorbesc, nu văd. Am un sclavă, ce tot spame de ăsta. De uite. Ce din pe aici? Dă-o cu superul, că n-are la... Nu-ți fac agresivul. S-a dus prost să-mi fac ăsta. Mamă, când e-abia noua, bă, și am examen să dea. Păi nu, bă, că ăia Moldova dau examen cu aia nouă. Da. Nu, l-a luat pe Madalin. Nu l-a luat. Ba da, l-a luat cu ultra. Când se regenera. Nu, mă, pe fie, Ba știu. M-a luat tot în mine cu aia să-i fac ulta. Iau. Iau. Bine. Inge drăgat, cere bani de droguri și are 5 ani. Tu ăla e foame, să le cești mi-a făcut același lucru. Asta 1327. Bun, mai spătă. Bă, nu mă joc pe toți bravo, bă, foame, bă, mă. Mamă, ia-și trage în ăștia cu stucă până mâine. Până moare Franca. Bun, Franca. Bun. O pasă, Gomi? BUTON delay.
Bun și FC. Puteai să-l Ce gol bagă ăsta acum? Așa e. Bun. Bine că e așa. L-am speriat cu super. Vezi care e superul? Mai are. Bine, hai că am bătut pe tot. Bun. Taci. Dă-i una acolo. Ia uite, coul tău. Ia uite. Ia uite. Pe e pe asta. Nu, făcea dreapta de tot. Eram sigur, te-ați fi dat spre dreapta. Da, trebuie să fi dat spre dreapta, băgați-i piciorul. Bine acolo, mă. O, fraților. Șomi! Tanti Miții nu mai e. Toxic rău ghiilo, bă. Miții, ce faci? Ce ai zis-o, friță? Da, bă, ia dă-mi cu acasă, superul. Ce-i cu Taurel? Mai valorel, mă. Mă, tanti Miții. Bă, Karma, vii? Hai, bă, vii că... Vin să o văd. Te-am chimit, bă. De asta-i Godby, bă, Andrei tău, 7H. Mamă, uite și pe ăștia. Nu, ăștia s-ar putea să ne bată ca un tom de turma. Bă, ia las, nu. Sau nu, stai bine acolo, bă, Aurel, stai. Pasă. Parte nu pot să vă fac. Cu mine, mă duc, să mă vezi mor acum. Am bătut ăla. Îi spera să-mi vede de-al super. Bă, să nu dea anti... De-aia ăsta stan, mă, când ești prost. Bun. Bine, Godly! Cum, mă? Godly ăsta să-i apucă, să-l lasă în cer, nu știu ce faci, promoare, e tot, e zic. Am uitat fabelii pe ce faci, băi, părlitule, mă așteptai să vii? Bă, ți-ai cam 20%. Băi, părlit. Nu știu multă bună, mă! La ce face, bă? În bază. Mamă, cât le-am dat cu jocul în cap. I-am pe toți 3 la ăștia. Doamne, 0 cu 2, 0 cu 2, 0 cu 2, veri. Se vede că sunteți în Thunder toți, bă? Nu mai e cu cine. Alții, tată, unul mai stat. Cred că n-au 5 player, mă, cred că nu știu 5 jucători de Thunder, bro. Aici aveam 2 player. Bă. La Caterin care am jucat așa pe spate. Bă, mi-a dat remove. Nu te cred. O, dracu, dă sclav. Las. Ce ofticați, bă, ce lepre jegoase. Mamă, ce le-ai jupe pe pumpă copiii ăștia. Ăștia dă-ia proști. Dacă ziceai, comentai ceva, da, mai zice, da, așa să-ți iei bătaie să dai remove, ce jeguri muiste, mamă, străini jegoși. Bă, așa să ăștia dă-i drept. Tu le rasa în gură de copii suferințe. Oricum, mă, sunt ca lumea ăștia, mă. Am văzut ce bun sunt pe 3v3. Player bun, ăștia. Dar ce oare nu se mai joacă, bă, 5 vecini, s-au plictisit? N-au 2 play. Autăm și pe ăla ce aută aici, mă. Suferințe jegoase. Bun. Las că mă rog eu pe Discord 2 minute și îmi dă înapoi. Vreau să dau un venul cu Izana pe B. Auzi. Eu dacă dau, eu fac pe el pe B. Da pe l-al pas, mă. Da, e fată, bă, Izana. E fată verca. Eu pe ăla mă știu de 3 ani. Da, zici tu? Înseamnă că e câine, mă. Așa zicea la un moment dat ăsta, Musabi, că e fată. Nu e fată dracu, băi. Ăla pușea dimineața cu mine și cu Musabi ăla. Nu dau pe B, aia mă, mânca la cancer. N-am mai jucat, mă, fraierul.
Nu, că a pierdut win streak-ul de 180 cu aia. L-am bătut la 8-0 la 1v1 pe Bea. Da, mă, nu e bun, ești prost. Are, ai pe Eu rar avea 1500 pe Bea și îl băteam de stepi și la Bea. Ce vin toți pe mine. Auzi-l, bă, că l-am scris la început de sezon că vrea 20k cu aia, auzi-l. 20k pe ce? Pe Bea. Și s-a oprit, gata, pa, pa. Cred că minte doar să mă dă că e în poartă. A zis că duce maxim 6. Nici nu cred că se mai joacă cu aia. Cine e Izana? Nu știu că joacă mai... Bobby ăla, pe Bobby ăla, că dracu joacă. Are frame. Ăla e câine, mă, dar și ce matchmaking are pe... Pe asta, pe... Are matchmaking ușor, frate, pe America. Nu vezi ce matchmaking ușor avem noi, apoi să ai pe ăla. Păi, da. Bă, la pică, cred că cu numai player ăștia de e-sport, 2-3 meciuri după gata. Nu, cred că ți-ai așteptat o Cristian. Mi-ai zis gestul ăsta 1400, o sincer. Păi joacă, oricum eu duc 79 ca în 2 meci. Să mai dau după vreo 2-3 meci pe ăsta, să duc și pe ăsta 1400. După nu știu, m-a jucat tot în bas ceva, mă. Că e bun roșu bazul, dă-l drept. Duci 1400 mai după? Zice King Bobby ăla pe live povestește istorii din viața lui. Da, Lucău. Nu mi trebuie, bă, Tudor, mă descurc și fără să știu să joc și alți bravo. Auzi, Beren, zise unul că știu să joc numai pe ea, cu aia, bă, ce mă supărăi. Eu tot bravo. Da, vere, acum plâng. Nu, am bătut. El prin. Mamă, oi, 82. Bun. Bă, da, dă-te morții tăi cu bilele mătii, familia mătii de Rico. Slabie ăsta cu Rico. Bine, după mine sunt slab tot. Bă, mi-a făcut ala. Are ăsta viteză cu săji, mă amețește să moară copiii lui. A, mă, de unde băia să dea cu superul, ești nebun? Ia o mă, că mai faci vreodată live-uri și episoade ca bună. Da. Mor jocul ăla, bă. Ți-am mai jucat Among Us din pandemie. Vezi că e Rico acolo. Scoate mingea de acolo, scoate-o, dă-o pe dreapta. Chiar nu sta bine, că toți ai acolo. Mingea verde trebuie să fie în parte, am pus un display. Tom, tira lui bă, dreapta. Pino, toată care te ai, bă. Mie nu-mi place să mă joc ce joacă Madalin. Larry ăsta, nu? E pe pasiv, mă, și am un stil agresiv de joc. Ia-o că pe ăla cât are injoare, nu pot să-i dau nici ăla, am de 3. Dar nici eu nu joc, bă, chestia aia. Ține-mă. Hai că mi-a făcut așa jocul, nici eu fac. O să ții de hyper ăla să dai bine, să pierde letra. Știu altceva, stai. Nu știu, bă, ce dracu să facem astura. Morții, măti. Un Rico muist jegos ne spăla la cur. Cum? Te știu, bă, ce joacă câinii ăștia, bă, ce câini, bă. Ce câini să moară copiilor. E bine, bă, o să te iau pe ciocan, fătus familia în gură. 1700 câini, vere, nici mă mai bagă pe joc.
Rupți cu jocul la 1700, bă, rupți. În 92% îmi stă. Și cu pico și am și pico, au jucat cu boții. Bă, și băteam o să mă ce. Uite, am 108.888 trofei. 700 rupți cu jocul. 1900 să fac ăsta, 1400 să fac Lely Bro și nu mai, că nu mai pot, sincer. Dacă mă trezesc mâine de dimineață să fac un live, dacă nu, nu mai la păsea. Trebuie să postez episodul, ai de viața. Hai un pic de până în seara. Nu știu, până îmi dă ghiji după perete. N-am încă puvere, că e frâncă la cu tine. Am murit la instant, domne, câte meci pot să dau. Oricum, animale, bă, cu al Rico, animale, au turbat oamenii cu al Rico. Păi, trebuie să o joci de fan, Rico. O să le transmit astrola la Supercell, bă, vere, faceți ceva cu Rico, mă, frate. Scrie-le așa, bă, vere. Ce-i cu să? Prea bun, dacă nu primeți nerf, frate, brawlerii ăștia, o să-i vedem în continuu și sezonul următor. Păi de-aia se joacă în 700 de trofei cu aici, nu văd nimica. 700, bă, mai scade, drept. Prea mult încă. 700 de ăștia de la Supercell, pe mânce, ca eu i-aș înjura la casă ăsta. Dacă da prost sunt eu, le-am zice, m-aș enerva de bă. Ia dă, bă, mingea aia să fac eu ceva frumos cu ea. Hai că am făcut și Da, Ionuț? mersi după ăla. O, mă băia prost. Haide. Cine să trimite alea ăla cu schimb? Trimite alea întreabă să de bine, eu nici n-aș vedea dacă trebuie. Cine-i bă aici? Ia uite-mă, uite-te și uite-l cu Doamne. morții, mă, ce să-ți fudă joc. Cât vrei să tragem? Skill, vere, skill. Morții, mă, ce să tragem în tine, 10 oameni. Skill 3 se oameni, numește. și toate 3 glanțele în el și de toate și ăla nu moare. uite-l cu aici, că e handicapat când merge în față. Bă, de la prost de mergi în ea dreapta, mă, mai zi. Skill, vărule. Ia uite-te la ăla, s-a enervat. Mă lăsa enervat Nico, mâncați. Disperați, bă, băiatule, bă. Disperați copii. Da, și John, n-ai somn? Am ce somn mă lua. Și headless tu e tare, Cosmine. Bine. Ăla de Halloween? Da. Bă, bă, dacă l-am pe ăla de 300 să mai merită? No, clar. Să te omor, frate. Oricum vine în fiecare an, nu? Cred că da, cred că o să mai vină. Nu, mi-mi place mai mult al decât ăsta de. Da, mă, da, ăla nu cred că... La 79 ăla am luat, dar după mai pot să-mi schimb numele. Bun. Cine mai dă, bă, gratis anul? Pe 24, pe 30? Brawler nou. Brawler? Sigur o să dea gratis ceva de Crăciun. Atunci o să fie nebunie mare de tot. Dar chiar numărul de Zuba mai joci? Ce spui? Zuba mai joci? Zuba n-a mai intrat. Băi, ce mi-a plăcut și jocul ăla, mă, era prea pe pay to win. Zuba, da, frate, dacă îl ținea cum era la început, te ajungea departe. Drom era buropos Zuba. N-aveam bandă nimic. Pe jocul ăla chiar contează levelul și pana mea. Îmi plăcea rău jocul, la un moment dat chiar aveam și prieteni care mă jucam în echipa aia. Dacă ai văzut că ăla avea power cu 5 powere peste mine, te bătea nu că era bun. N-avea o limită, frate, n-avea o limită deloc jocul. Bă, vere, erau aia, bă, erau aia cu power. Ca el, chiar la de zi. Nu, activa ghezi cu fraiul.
Ce facă de pomă, de mă duc sus la lui. Mă joacă grei. Mă vezi că-ți dă TP. Puteam să joc. Ce schemă. 2006. Te drept, mă, dă-l dracu de schemă. Eu mă ce-am de. Mersi, Am văzut, Luci. Mersi tuturor. Da și voi tap-tap să facem 2500, ne mai trebuie 500. Eu, tap game-oraș. Tap, fraților. Să-mi iau pâine. Din tap-tap nu e nimic, deci prost. Știu, vezi, bag acolo. Tap. Mie mi-a pierdut și ce cadou. Mersi, papi. Bă, vrei, unul de față live-uri cu aia, știți, pe Marian Boboc. Da. Te-a apărut de multe. Da, și mie, 96, 2 și mai avea. Crețu, Cioroiu și Marian Boboc. Da. Bă, Cioroiu ăla. Doamne, ăștia să... Stai, băi, nu mai zice. Cine știe ce zici tu, ce se iasă pe gât? E cel mai prost brawler, bă, Kevin, de ce ți-a frate? Dacă și ești un search, un recall, de ăla aveai un care 15. Hai că-i bătem pe ăștia dacă-i ceva. Mi-i bat eu cu gale. Mă, nu, cum vrei să-i bat. Momentan nu vrei, dar pe Bun motiv. E pe ele, nu? Bagați-vă. Copie. Bagați, ți-am zis că am făcut poză cu mă capa. Da, bă, ți-am trimis-o. Da, mă, să vezi și șmecheri era. Păi de ce era șmecher? Păi avea dita mai lanțul, da ori, la gât. Păi și asta e șmecher care lanț la deaul la gât. Păi așa-și doream popare în lanț de teaur la gând, cea mai lanț, și nu-i șmecher. Păi da, venea să-i iau de treacu să-mi l-am. Tu e. Bă, dar uite ce cancer e Franco, bă, mâncava și... Păi da, vine dublu, bă. Cum aș fi jucat ciocan. Tu, mergi, te-ai cu ciocan. Ca prost. Ce să mai vrei de la mine? Bă, King Leather, mereu a fost așa. Ce faci, bă, Vladut? Ai venit vino să-mi fii companie? Bă, e cel mai prost mergi. Da, deși ai pe charge. Te-am mâncat. Foarte bine. E schimbul, vezi, ce schimbul? La unde, mă? Nu, mă, la nu muncește în România. Ce, mă? Nu muncești în România, ce? N-ai schimburi, n-ai muncă? Ba da, dar nu știu pe unde. Bravo, nu doi că nu muncești în România. Bă-l bateți pe ăla? Nu prea. Mamă, la limită, bărule. Dă mingea, dă mingea. Rafa, mă, cât de joc. Aha. Se spawnă ăla. Să mă... Familia, mă. Un joc prost. Dar nu-mi poate să veri, mă bag foarte ca bot. Bă, cine a chinuit meciul ăsta? N-a făcut 5.000. Eu n-am dat la damage-inii de a sări fălcile. 5.600 n-a făcut încă. Nu mai joacă, are 5.500 obțin. 79 cabă, în sfârșit. Am văzut, Lucic. Ce mai bun mă să câștigi pe harta asta ambii, Alexe. Uite, ăștia au cum de când. Dacă a dat max la speed-ul, am venit. Ne-am dus. Uite, tac, ăla merge drept. Dar îți boți, mă, ăștia. Bă! Era să trolez. Toate mingea repede. Mingea. E bine. De-aia spate vă un perete, dar nu ai să bag. De-aia încerc. Oh, e bine.
încearcă ăsta vere? Prost. Ia du-te, sparte. Da, spart. Hai, dă hai pe coaie să mă fac. 0 ping are muistul ăsta de Mortis. Nu, doar. A ajuns incredibil Brawl Stars, vere, dacă mă gândeam eu că Brawl Stars va ajunge așa în 2024. Da, nebunesc. Să joci pe o viață și pe o moarte. Bagă, dă heal-ul. Da? Nu mai, te la duru, ce-ți treci cu el? Luată și-mi se iară la hyper, dă speed. Da, toți au. Îți iau toți morții. Skill, bă, skill, ești nebun, dă-te morții tăi de aici. Cică, skill. Doamne, nu mai pot vede, vreau să fac 1400 să mă scap, că nu mai pot să mă piși pe el. 1500 aveți mă cu familie. Chiar nu mai pot. Ia uite-i pe ăștia, dar ce de aia, nu le dă la sclaviști. Mi-a dat fan de aia după strat. Ia uite, ăla-i botul cu aia. Dă-te arată, față. Oricum că împiez vreau să dă meci ușor. Da, am învățat. Ia, ți-ai revenit? A revenit, mă, din urmă, mă. Atât de acolo, aici. Andrei, tu l-ai mai prăzut? Da. Ce ori ăsta mă pică netul acum? Vă mai merge netul? Mie, da. Ați dat gol? Da, am câștigat. De mult. Mi-a picat netul. Da, uite, o de apare la pe ecran. Ia sună-i. Mă, dar privește partea bună. Ai luat trofee. Da. Dacă ieșeam, nu mai lua trofei. Mai știi, bă, când a sunat mă de la ăștia la neci, că ce joc faci casă? Brawl Stars. Mai ne va rău atunci să moară copiilor de... Nici nu te auzea, dar mă rog. Nu vă supărați, ce jucăm, ce faceți? Brată, live, pe YouTube, Nu merge în netul ăsta, doamnă, să mă joc. Hai, cu asta fi borbanul. Yeah. Hai. Deci, oh. Să ia, da, de ce nu știu. Bă, și Lerian Laurici era cu brawlerul ăsta. Da, postase-le prima săptămână că... Vai, l-am luat în prima zi sau doamnă. Dar l-am jucat pe haste. L-am rupt pe spamat, vrei mine? Oriunde mergea să-l joci. Am spamat cu ăla, pe save-ul ăla. Ce mă mai distrag pe el? Să faci tu rec 35 pe vremurile alea numai cu random, bro. Merge tu ăsta, Adrix. Da, trebuie. Eu triple dă într-un meci. Eu când jucam cu ei oba, cine dădea... Eu mă jucam cu Alex, și tu. Și cu drum. No. Cu drum eu știu mai mult. Ochelaristul? Cu ăla de și-a bătaie sub bloc. Mă dură mult 64, ia mă 64. Îl prind în minți. Eu de la Bibi ce mă alergă. Da, Nikita, cred că vă mai faceți, pușem și mâine și după aia mai pușem și duminică. Băi, ce bun e Nikita asta. Da, veri, am aruncat 2. Băi, ce bine sparg, bă, băiat. N-ai băi, ce bine. Deci mi-o pasă, o spun de tare cu el. Dar nu e n-am acolo. Mergi.
Bă, vere mie, când mi-a picat Leon, m-a dat cu capul de perete din greșeală. Păi? Bine, păi tine de state. 2000, mai 20, parcă. 19, pardon. Păi de ce, de fericire? Da, drag, mă, nu mai știu ce am în anii aia. Eram prost tare. Tu, că ești prost tare. Hai, marș. Dar nu chiar așa prost, dar că ești prost tare. Mai dai, mă, țepele acum? Mai dau. Glumesc, mă, nu mai dau. Nu, glumesc. N-aveți încredere în mine. Nu mai dau, mă, ce te... Eu nu te-aș crede, mă. Auzi, bă, știi, pe lac. Bă, pe lac e la bă, știi? Da. Așa, bă. L-ai boostat 35, l-am boostat și eu 35 pe ea, recent. Și auzi, bă, zice că l-a sunat pe telefonul lui Coai, poliția, că s-a îmbătat bunicul și a căzut pe drum. Ziceam mie. Eu aș fi zis, păi ce p***a n-ai zis mie, ce treaba bunică? Ți-am mai dat săptămână vere când dea bani. Auzi, Coai, era tata, e mortă, bea. Înseamnă că au avut o seară faină. Bă, mai bag cu Lerin Lauri sau ce fac? Mi-a dat Kinga. Kimball, nu? Vrei tu? La schimba în locul tău. În locul tău aș băga cleanse aia să o duc 1400, că tot eu pe ca dracu. Bă, eu cred că în locul meu m-aș băga la somn să nebunesc, că nu mai pot. Eu în locul tău aș lua Rico, frate. Și Rico? Nu mai pot, bă, frate, trebuie să postez episod. Ne băgăm și mâine, bro. Mâine mai jucați? Da, cum să nu? Nu jucăm fiecare zi. Dar chiar că mâine e sâmbătă, stăm mai mult și mâine. Că după aia duminică cred că nu mai stați, a? Că aveți școală. E, nu stau. Nu stau până la 12-1, da. Până în 12 cred că nu stau oricum. E bine atunci, nu mai stau cu mort. Că încep practica. Trebuie să mă și mănânc, trebuie să-și postez episod, să ai jales. Bă, m-am întins mult la trofea să-ți mâncați și gurata, am făcut ceva. Ai făcut 900 de trofei. No, 800. Că aveam 108. A, da, 800. Păi și eu m-am întins un pic. Cam 800 de trofee, blană bombă. E bine. Se poate pușa la greu în momentul de față. Nu știam, bă, King, mulțumesc că îmi spui. Și 111 poți să bagi greu, greu. King care? King cel de pe nou local? Da. El nu mai pușează. Nu știu ce-i cu viața lui. Mai pușeză? L-ai luat pe frai. Da. Mai e aici Alex, costă 9000 să luăm. Mai pot să mă joc și toată noaptea, eu n-am probleme. Pe mine nu mă oprește nimeni la push, sunt cel mai disperat om de push. Eu pușez un sezon întreg, de la început o lună întreagă, dar după nu mă mai joc 2-3 luni. Da, aia e chestia. După abia intru pe joc să colectez shop-ul, cam așa. Da, că te saturi, efectiv. Nu, mai am după un chem de shop. Intru și colectez shop. Bă, Gabi, nu știu câte stau în server. Ideea în sine că update-ul ăsta într-adevăr nu vor rostul la el, sincer. Uite-l pe Moldo. M-am uitat, sunt de George Moldo, sincer. Ți-a lăsat lui Paul. Că l-o să-i dau ce, că pe ăsta îl cunosc. George Moldo, da, bă. Da, ăsta nu știu. Dar nu-ți dau, bă, Tudor, că nu te cunosc. La școală, băieții mei, bă, nu mai țin live-ul, boys. Dacă vrei să intrați Agaki, mai ții live-ul? Eu mai țin. Intrați acolo, căutați Agaki 69 sau cum ai? Da, 69. Agaki 69, mai stați acolo la el, o Caterinca. Bă, King, ce ai de făcut? Vii la push? Sau dau ce invite-uri pe aici? Uite și pomiștul ăsta de invite. Sau le iau pe LSN, pomiștul. Da, ți-mi un oasă și ne jucăm. Care, cum vreți. Bagi puși până dimineața, brother, e la greu. Bă, mă, îl știi pe unul Tudor? Pe basket? Nu mai știu Tudor. Pe basket. Probabil că da, că am jucat, cred. Bă, mă pun să editez video pentru mâine. Hai, mă joc și-o mai loc. Dar nu mă joc Berkeley, că mă plictisesc.
Hai să facem un carul. Noapte bună, băieți, noapte bună, bro. Mersi de meciuri. Oh, Daryl mă joc, mă. Ia, dă-te. Ei, ce mă distrez acum cu Daryl. Noapte bună, boys, v-am lăsat seara minunată. Ne vedem pe live de la ora 17 și cu episodul până la 8:30. Acum pun de să le editez în plana bombă. Pam, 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 pam. Ai fi vrut să iau și shorts. Să pun shorts. Da.